Salut, salut! Salut, salut! Bună ziua, boșilor, și bine v-am regăsit la prima zi de la primul major din istoria acestui minunat joc numit CS2, sau cum ar spune unii, nu mai dă codați plin acest joc, băi frate, băi. Vă pup, sorry, am mâncat și eu un pic așa, nu? Că astăzi o să fie o zi lungă, avem 4 ore de meciuri, o oră pauză în care ne testăm skill-ul la clan cu băieții. După care încă 4 meciuri, adică astăzi avem pe total, estimez eu așa, 1 ore 10 de live. Ce zi o să fie asta? Stați un pic să deschid geamul, că deja e live-ul. E prea incendiar live-ul ăsta, știi că am început live-ul, bă! Deci, am niște vești să vă dau. Că n-a început major-ul și am zis că pe lângă major să vă ating și eu cu niște surprize mici, deci. Se aude melodia? E încet, e tare? E bine așa? Se aude bine așa? Deci. Vă arăt și pick-ul imediat. Dar vreau să vă anunț așa. First of the thing. Luni, cel târziu marți. Luni nu cred că o să fie neapărat gata. Îmi doream luni inițial, dar nu cred că o să reușesc. Marți, cel târziu, o să fie gata 9 mărci. O să fie 3 modele de mărci. Și de acum încolo aș vrea ca la fiecare major să lansăm câte o colecție de mărci. O să fie chestii care au legătură cu majorul, cu counter-ul, o să vă placă. Nu vreau să vă dau mai multe detalii, dar luni sau marți cel târziu pleacă mărciul. O să fie link-ul în descriere. 2 la mână. Înscrieți-vă la Fantasy, mai aveți, cred că câteva minute până vă puteți înscrie, aveți link-ul în descriere. O să avem, fiecare fază va ține câte 4 zile, adică faza asta Open Stage ține până miercuri, deci de azi până miercuri cine va câștiga locul întâi o să ia un skin de $50. După care, de joi până duminică, următoarea fază, când intră G2 Navi și toți băieții, bam, încă $50 locul întâi la Fantasy, este totul gratuit, deci absolut totul gratuit. După care următoarea sferturile și așa, cred că și acolo o să fie al Fantasy, cred, nu știu sigur dacă o să fie. Dacă nu o să fie al Fantasy și o să fie același Fantasy de la început, dăm la a doua fază $100, adică dacă la Elimination Stage se pune cu tot cu play-off și așa. Și 2 și 3, deci Fantasy-ul băgați-vă acolo, n-aveți nimic de pierdut, mamam. Aveți și giveaway-urile în descriere, dar am lansat un concurs. Fantasy în descriere, primul link. Am lansat un concurs și vreau să spuneți dacă vă sură de această idee. Deci, pe perioada majorului, adică începând cu acum cu azi, cu secunda asta, 1.39, ce secundă e, dar începând cu acest moment, da? TikTok-ul care va avea cele mai multe vizualizări cu mine, făcut de pe perioada majorului, da, în care să-mi dați și mie tag, mă rog, asta puteți oricum să o faceți sau să nu o faceți, da, mă rog, ideal ar fi să-mi dați și mie tag pe contul de TikTok. Da, TikTok-ul care va avea cele mai multe vizualizări
câștigă 100 de euro. Mie mi se pare, adică pana un TikTok poți să-l faci efectiv în 2-3 minute. Cine face cel mai vizualizat TikTok? Ideea e că am făcut o chestie și cred că pare cumva că m-am gândit eu așa gen, la modul ca să fie bine. Adică, stai că ne băgăm deja pe scena asta, că asta o să fie scena de major. Mă gândeam că am pus aici și mă gândeam ca fiecare să-și pună cum ar veni de cum am pus eu contul așa și să pun cel mai vizualizat TikTok at the moment și numărul de views, că poate e un băiat care vrea să facă 3-4 TikTok-uri, că îi se pare lui că poate bubuie unul din ele, dau un exemplu, și să pună numărul de views, știi, să aibă fiecare cum ar veni o singură postare cu contul și să pună acolo updatat care e cel mai vizualizat TikTok. O să le verific și eu, vă dați seama, dar na. Și că de acum încolo la fiecare merge, bă, ai o vârstă, vrei să ieși la pensie din stream? Bă, frate, ce vârstă am, bă? Bă, ce ai buliu ăsta la prima oră? Unul la mână, sunt 2 major-uri pe an și 2 la mână, cum adică, bă? Gaules Real Age. Gaules are 40 de ani și face stream, ești nebun la cap, eu am nici 30 împliniți, sunt tineri, ești nebun, bă? Gaules are 40 de ani, mai am 10 ani minim de mâncat pâine pe internet. Minim. Da. Să nu mai zic că sunt în prime, ești de mă ridic 55 la piept, că mă apucă nervii acum. Bă, calmați-vă un pic, mă anunțați când se retrage Gaule și mai stau și eu câțiva ani ca să-l întrec. Vreau să fiu cel mai bătrân streamer care se joacă activ CS2, ești nebun la cap. Bă, chat, haide mă, votați și voi. Deci eu nu pot să cred că votați să ne uităm la Cloud9 cu Ecstatic, meci la care ne-am uitat 100 de ori și Ecstatic ăștia sunt locul 28, ești de bun, Salazar, Nodios, Kragan, Pati, Queenix, ăștia s-au calificat cu o mână ruptă versus Cloud9, când putem să ne uităm la mare show de meci, ești nebun, la Eternal Fire cu mongolezii noștri frumos, cu Xantares, cu Vicadia, Oxic, Major, Calix, 9-1-0, Blitz, Tegro, Munzinio, Senzu. Votați mă frate la Turcia aici, ești nebun, nu mai votați la Cloud9, că pe aia am văzut de fiecare dată. Adevărat, ești nebun. Apar stickerele, bă, cred că au apărut stickerele, ia să vedem. Ia să vedem, stați așa un pic. Votați și voi acolo la Turcales, că i-am văzut pe ce nou ăștia. Oricum cred că o să fie mare stomp. În Ecstatic ăștia cel mai probabil pleacă 3-0, ești nebun. Votați la Turcaleți acolo, că e show la Mongols. Plus că tragem la ambele echipe, cel puțin eu. Nu știu dacă se scopă Mongols, se pun pe Gamer Legion, sincer. Uite că începe aici stream-ul. Da, băi, frate, băi, nu. Deci, chat, astea sunt pick-up-urile mele, bă, ca idee, ca să înțelegeți, eu am făcut pick-urile pe live joi, după care am pus short-uri cu ele, TikTok-uri, tot ce trebuie, bam. Și mi-am luat coin-ul ăsta ieri, bă, și am uitat, ești nebun la cap, am uitat să-l activez, mă, dacă nu-mi scria cineva pe chat că mai apare un minut de la ora 9, deci dacă la ora 9 se punea loc, cum trebuia să se pună astăzi, și așa eu nu puteam să fac pick-up-uri, adică aveam, bă, astea sunt pick-up-urile mele, chat. Să-mi iau și vitaminele. Te cam nervează ce nou după ce ți-a bătut. Nu, mă, bă, glumesc unul, dacă vreți să ne uităm la asta, dar eu zic că e mai tare Eternal Fire cu Mongols. Părerea mea e mai echilibrat meciul, adică cred că ce nou o să-i spargă pe ea. Dacă e groasă și așa, că având în vedere că noi avem la 3-0 pe Cloud9, majoritatea cred că a spus 3-0 Cloud9, ne întoarcem. Nu știu ce să zic, chat, pe cine să scoatem de aici, gen, din astea? Pe cine nu simțiți voi dintre Apex, Ens, Heroic, Furia, Mongols, Koi? Pe cine să scoatem de aici că trecem mai departe? Nu, cum să-i scoatem pe Coi, că la Coi avem român, ce aveți, ești nebună? Bă! Bă, la Coi avem român, mă las la mișto! Pe Gamer Legion n-am, că abia i-au pus, ești nebun. Și trebuie să refac pick-em-ul. Abia i-au pus pe Gamer Legion. Cum bă să-i scoatem? Nu-i scoatem pe... Nu știu, mă gândeam între Mongols și Furia, dar nu dau seama cine ar putea să rateze calificarea. Mongols ăștia joacă bine, ești de bun, dar... Nu știu, Apex ăștia au prins sferturile și mi se pare că nu joacă rău, dar în același timp au avut niște derby-uri pe net cu unii și cu alții. Vezi că nu e bine imaginea încadrată? Da, se mai băguiește la... E un pic aici sus, uite, vezi când... Dar n-are nimic, uite, pe aici așa, dar n-are nimic, că nu o să stăm în joc, o să ne uităm pe stream, nu o să se uite așa. Ziceți, bă, chat, pe ce să facem, bă? Știu că Furia nu-i de lăsat acasă, sincer, aș scoate Apex sau, cred că și Heroic se duc și Ens, aș scoate Apex sau Mongols, mă, chat, nu știu. Sau Ens. Și So joacă bine, dar nu-i pun pe So, ce ai, n-am loc și de So.
N-am loc și de so. Mai e un minut de mult, mă, mai e un minut de mult, mai e un minut de mult. Cred că o să meargă, adică ultima dată la ultimul major parcă am putut să schimbăm picurile după prima rundă. Sau la Rio. La penultimul major, depinde cum o să updateze ei. Bă, eu vreau să scot o echipă de aici și să pun Gamer Legion. Nu știu dacă este cel mai bun pick. Eu pune așa în semn de susținere pentru jucătorii români, pentru că la Coi avem pe Adames și la Gamer Legion. Coi nu sunt printre favoritele să treacă mai departe, sunt conștient. Pot trece mai departe cu siguranță, sunt o echipă foarte solidă. Gamer Legion, sincer, cred că dacă s-ar fi pregătit în mod normal la Major, dar ei nu știu dacă știau că s-ar putea să vină la Major. Deși eu cred că ar trebui să se pregătească, sper doar să nu fie nepregătiți. Na, că oamenii au venit direct, dar în același timp au avut multe concursuri înainte, au jucat mult la rămâră, adică au clar lucruri pregătite. Da, nu știu, cred că o să scot mongolezii, deși mi-e frică rău de tot și pun Gamer Legion și aia e. Da, facem așa, aia e. Chiar dacă mongol să știu că e groasă un pic la ei, dar punem așa și ținem full cu Eternal Fire și cu Cloud9. Aia e. Pune Gamer Legion, să ținem, deși s-ar putea mongol să treacă mai departe, mi se pare o echipă bună. Da, vedem, vedem, poate au presiune, poate de-alea, poate de-alea. Ăsta e picul, ăsta e ultimul pic. Eu a fost în Dubai până ieri. Fără el. Pana mea, n-au și care o Gamer Legion neapărat. Ce ăsta cu Big? La Showdown. N-au și care o neapărat Gamer Legion, dar ai văzut că se joacă pe AMD? Păi toate concursurile s-au jucat pe AMD. Adică, cum zice, la Major au avut prima dată niște procesoare, după le-au upgradat cu unele mai bune, dar au păstrat placa de bază și acum au schimbat placa de bază și au pus 7800 X3D-urile astea care sunt tank rău de tot. Dar era normal că o să facă upgrade pe GLU, mă, nu se uitau eu la 40 de calculatoare, la 40 de procesoare, ești de bun. Păi gândiți-vă cât e un 7800 X3D ăla, 7800 X3D. 20 de milioane, 400 de euro, nu? Ai 50 de calculatoare ori 400 de euro. Crezi că se uitau pe gele la 20.000 în condițiile în care e turneu de $1.000.000, ești nebun, și probabil coverage-ul pentru și costurile pentru turneul ăsta sunt de 2-3 milioane de euro minim, ești nebun. Ce aveți? Calmați-vă un pic că n-are treabă. N-are treabă. E bun ăsta 7800 X3D, e cel mai procesor de counter în momentul de față. Cred. Cred că e un pic mai șmecher ca 14900, cred. Păi bă, dar nu vor, eu nu pariez, mă, George, mă, înțelegi? Deci ideea e în următor, eu pichem ăsta, eu nu-l fac neapărat, că gold oricum o să-l fac la un moment dat, adică gold oricum cred că o să nimeresc la etapa următoare echipele care trec mai departe. Pe mine mă interesează să susțin, cumva, să dau un mesaj de susținere pentru jucătorii români, adică o să vină un băiat pe stream care n-a mai intrat și zică de ce pune de bunul ăsta de Jaxi echipele astea și pe care o să înțeleagă, mă, păi de ce pune Gamer Legion, că la Gamer Legion avem un jucător român, n-au șanse, deși sunt locul 15 mondial, vedem, ești de bun. Că au avut meciuri interesante anul ăsta, adică nu s-ar chiar fraieri, ești nebun, nici Gamer Legion ăștia, adică au avut meciuri interesante, uite, 16-14 cu Ensa aici care puteau să schimbe mult, i-au bătut pe Virtus Pro 2-1, au pierdut cu FaZe 1-2, dar au și câștigat cu FaZe, mi se pare, sau nu, i-au bătut pe FaZe 1 pe hartă și au avut derby pe altă hartă, adică nu-s fraieri, uite, au și bătut aici înainte, păi au mai bătut toată FaZe 2-1. Adică nu-s fraieri, nici Gamer Legion, au potențial, acum că au venit poate un pic nepregătiți, n-au nici presiune cumva. Nu sunt răci, nu m-am trezit un pic, dar nu sunt răci. E vorba că nici nu au presiune, dar la fel, de ce pun Coi? Că toată lumea zice, de ce pui? Că avem un român la Coi, adică îl susținem pe el. Nu l-am pus la 3-0 pentru că nu cred că o să treacă 3-0 Coi, dar n-ai cum să nu te... A avut o storia Dames cum era cu tricou mărci Nexus, dar era mărci vechi de la Nexus. Să dăm și noi drumul la mărci, v-am zis chat. 3 tricouri noi, luni, marți, cel târziu marți ar trebui să apară tricourile. Ar trebui să apară. Unde stickerele? Păi cred că o să le adauge zilele astea, având în vedere că ați au pus 0-3 Coi. Bă, sunt unul că tare, mă, Coi. Din punctul meu de vedere o să bată multe echipe de la braziliene, Pain, Imperial, de-ăștia. Poate să bată Amcal, de-astea. Sunt puternici Coi din punctul meu de vedere, nu sunt echipă slabă. Eu m-am uitat, plus că au jucat foarte mult, adică au multe chestii pe care le-au pus la punct. Au jucat și săptămâna trecută până câteva zile, adică sunt ori rău de tot Coi, se joacă în continuu. Nu știu, nu mi se pare echipa de 0-3. Sper din tot sufletul să nu pice 0-3. Oricum are bulan că avem 3 români la Major, și că au venit Gamer Legion. Știe toată lumea de ce a venit Gamer Legion? Că eu am văzut câteva chestii și poate n-ați apucat și vă și povestesc. Iar s-a băguit, mă, imaginea asta, mă, să mă răjeană. Dar n-au băgat stickerele, nu? Încă nu le-au băgat, da, nu le-au băgat.
Deci, hai să vă explic. Hai să vă fac o scurtă istorie că toată lumea anunțe. Deci, noi în mod normal trebuia să avem 2 români la major. Trebuia să-l avem pe Adames la coi, da? Care s-a calificat cu coi și pe Ime de la Navi. Astea erau echipele care și Mihai Ime care joacă la Navi, da? Astea este jucătorii pe care trebuia să-i avem noi la major. Nine Pandas ăștia. Nine Pandas ăștia care trebuia să vină la major. Vă explic imediat într-un minut ca să înțelegeți care e treaba. Deci Nine Pandas ăștia care trebuiau să vină la major, oamenii s-au calificat la Last Chance. Deci au fost în grupă cu coi, cu băieții, cu Navi, cu nu știu ce și au pierdut 2-3. Ei cu Badmon, cu Fnatic s-au dus la un Last Chance Qualifier. Adică Last Chance Qualifier ăsta avea echipele de pe locul 9, 10 și 11 din fiecare grupă. Echipele respective fiind Nine Pandas, Game Legion, Guild Eagles, Fnatic, Badmon, Astralis. S-a jucat prima dată, s-au jucat meciurile astea, au bătut Nine Pandas 2-0 pe Astralis, Guild Eagles au bătut 2-0 pe Badmon, Game Legion 2-0 pe Fnatic. Game Legion au mai jucat după un meci, au bătut 2-0 pe Guild Eagles, 13-11, fără emoții, cum ne place 90, 0 emoții, da? După care au jucat cu Nine Pandas și au pierdut Game Legion 13-11 pe ultima hartă. Nine Pandas ăștia, echipa la care joacă Sist, care a fost la Navi, majoritatea știți, și Glowing ăsta care a avut second prime, și-a dat drumul, deci Glowing după meciul ăla de la Major cu Game Legion e full prime, ești de bun. Ia uite ce a jucat, numai 2.34, 2.31, mă rog, acum și-a revenit la forma lui de Cozonac, dar mă rog. Ei trebuiau să vină la Major, au avut deadline până pe 14 să fie în Danemarca, adică pe 14 însemnând acum 2-3 zile, nu? Dar când a picat 14? Până joi. Da? Ei nu au ajuns până pe 14 în Danemarca pentru că nu le-a ridicat cineva viza. Am văzut un comentariu, dar nu cred că apare pe, nu știu dacă e la contul lui Sist. Ideea e că rușii știți cu toții că folosesc Telegramul foarte mult. Și am înțeles că ar fi postat Sist ăsta pe Telegramul lui că e vina cumva organizației, că vizele lor au fost gata pe 14, doar că ea n-au fost să le ridice fizic. Că ție când îți vine, de exemplu, dacă aplici pentru viză în America, dau un exemplu la noi la Ambasada Americii, viza adică poți să-ți vină acasă dacă vrei sau poți să ți-o duci să te ridici de la un sediu sau, mă rog, nu știu exact cum funcționează, dar ceva similar. Și eu am înțeles că asta s-a întâmplat. Yes, a zis Banks asta? Da, am pus Game Legion am scos pe Mongol să ai. Cum îl cheamă pe Banks pe Twitter? Pe ce site pot să văd următoarele meciuri, să văd dacă bat unii și alții cum o să fie? Bă, cauți tu Major IM, așa cauți Major IM. Ăsta este meciul. Adică dacă Game Legion bat pe Amcal și dacă bat toate favoritele astea aici, deși la aici la Eternal Fire cu Mongols, da, zic că îi bate Eternal Fire, dacă bat toate favoritele aici, o spunem Coi aici. Astea sunt meciurile următoare. Coi joacă cu Cloud9, Eternal Fire cu Furia, Ens cu Game Legion, Apex cu Heroic. Așa ar trebui să fie, dar o să fie surprize din punctul meu de vedere. Adică o să fie surpriză. O să vedeți, o să fie surpriză. Eu sper să fie cât mai multe upset-uri pentru că următoarea rundă când joacă Navi o să fie James Banks. De-aia zic, adică mi se pare penal rău de tot și știi ce nu înțeleg? Așa am citit eu bine, mă, oare ea? Ați văzut, există assistant coach la Mouse. Acum ar veni asistentul lui Cyclone la coachul principal de la Mouse. Uite, Floor Clarity, this is from Sys Telegram channel. I spoke to him and he said the passports are being held at the embassy and they do not know the reasons. Sadly, they tried all they could to get them released. The most meme is what we received confirmation from the consul that the visa were issued on the 14th. We simply could not pick up the passports. You have no idea how much and what efforts we made for this. How many nights without sleep we spent it the last days. I have never experienced such devastation inside. I don't know how or how long it will take to recover from such a blow. Bă, o să ziceți mulți dintre voi, de ce se plânge? Asta e femeie, nu știu ce, ca să înțelegeți. Dacă intrați în Counter, ca să explic tot sistemul ăsta, să înțelegeți de ce e atât de important Major și de ce e atât de important faptul că n-au venit ei. În jocul ăsta, momentan nu s-au băgat stickerele cu echipele și cu jucătorile, semnăturile cu jucătorile cum au fost în fiecare an. Dar o să se bage probabil luni, marți, pentru că dacă s-a produs schimbarea asta, mai au val probabil de lucrat la anumite... Mamă, uite ce a rămas pe ecran acolo, Nexus vs Ruby, o să scot aia de pe ecran, bine? O să fie aici niște capsule prin care puteți să deschideți și majorurile astea și peste și toate chestiile astea. Și scrie, cred că și aici scrie, dacă nu mă înșel, nu știu dacă scrie, s-ar putea dar unde scrie acest? Că scrie la un moment dat undeva aici. Că 50% din banii care se bagă în capsule și în pasuri și în toate chestiile astea și în toți tokenii sau ceva se duc la echipe. Și ideea e că o parte din bani se duc direct la jucători, o parte la organizație. Eu nu înțeleg cum ăia n-au reușit să-și ia viza, mă rog, înțeleg că sunt ruși și că nu, poate sunt probleme sau așa,
Dar gândiți-vă că anul trecut la Major jucătorii au avut un income minim de 200.000 de euro, fiind ultimul Major. Probabil și la Majorul ăsta o să fie 100-150.000 poate de jucătoră. Vă realizați că practic ei ca jucători plus organizație practic au pierdut o sumă în valoare de probabil 1.000.000 de euro, 1.000.000 poate și mai mult, depinde de câți bani o să fie, câți bani o să bage toată comunitatea, știi? Adică mi se pare enorm. Și de asta zic că au ratat o șansă enorm de mare din punctul meu de vedere. Enorm. Adică la modul... Dar nu mai știu, că scria undeva că dacă... Ia, Sustinem. Punem Gamer Legion sau coi? Punem Gamer Legion, mă, hai. Team Graffiti. Dacă vă luați pasul ăsta... Da, bă, sfatul meu, dacă vreți, e mai safe din punctul meu de vedere dacă vreți să puneți Mongols pe aici și... Nu știu, Mongols și So, de exemplu. Puteți să încercați cu Mongols și So în locul de Gamer Legion și coi. Eu am pus pe Gamer Legion și coi pentru că, mă rog, Gamer Legion au șanse să se califice, că sunt jucători care au o experiență mare la Major față de ENS, de exemplu, care nu au așa mare experiență. Adică Dicea și Gleivau, ok, dar restul de jucători n-au. Dar e părerea mea, adică asta am pus eu. Și Eternal Fire la 30 ori e bold pick, adică turci nu au așa mare experiență. Și cred că prima dată când se califică la Major, dacă nu mă înșel. Deci nu garantez 100% că... Da, mă rog, o să vedem, nu știu. Pana, poate să fie surprize, poate să nu fie surprize. 6 la 0-3, poate la 0-3 să fie Amcal, poate să fie Pain la 0-3, poate să fie și Ecstatic și Cool sau Livision, poate să fie multe echipe, adică... Adică ați văzut și voi cum sunt best of one-urile astea, dar... Na, astea sunt picurile și... De-aia asta așa, de-aia de important. Adică îmi pare rău pentru SIS, dar în același timp îmi pare bine pentru Gamer Legion. Adică să avem 3 români la Major, la primul Major mi se pare enorm. Și mi se pare huge rău de tot. Nu uitați că aveți în descriere chat. Deci giveaway-ul săptămânal ăla cu 12 cuțite mai are vreo 3-4 ore se extrage. Și giveaway-ul zilnic l-am pus să se extragă la ora 9 în seara asta. He didn't have the time for it. That probably was. Bă, nu pot să cred, mă, că a rămas ce nou cu Ecstatic, bă, frate, bă. Incredibil. Whatever they can get their hands on, because right now they are grinding it. Here's the schedule for the day for everybody. Eternal Fire versus Mongols is the first for Alex and I, then Apex versus Pain Gaming, Rogue versus Linvision. Mi se pare mai corect să rămână neapărat în capsule pentru calificare de drept. Bă, ideea e fermântor și care e treaba, că s-au calificat pe drept, corect, dar în același timp i-au bătut pe Gamer Gen 13-11 pe ultima hartă, adică noi ne-am uitat la meci, ești nebun, ne-am uitat la meci. Deci, nu știu ce să zic. Bă, ce văd, bă, să moară deja. N-am văzut în viața mea comunitate mai împărțită, ești nebun. Bă, ce mie Eternal Fire cu Mongols mi se pare un meci mai... Mă rog, cumva acum dacă i-am scos pe Eternal Fire ăștia, am putea să ne uităm la C9 cu Ecstatic, dar o să fie cam stomp. Adevărul că pe C9 și pe Ecstatic avem la 3-0 respectiv 0-3. Cumva mai important meciul pentru mine, care am schimbat pe chemul acum. Scoate Nexus vs Ruby, scot acum, da. Bă, Fantasy-ul l-am pus, scot ăla de Fantasy, că deja nu mai poate să se înscrie lumea la Fantasy. Dar la Fantasy urmă... Bă, n-am pus boosterele, bă! N-am pus boosterele. Stai. Cine joacă aici? Primul meci, Vicadia. Dă-mi unul cu procent mare. Top of the scoreboard, nu. Bait. Ok. Heroic ăștia nu joacă acum, Major. Farmer, punem Farmer pe Major. Adames și Shea punem mai departe, dar ăștia nu joacă aici și asta e la aproape 1200 oameni, chat, nice. Și hai să vedem la... Asta e liga cealaltă, Bumici. Clutch, bottom of the scoreboard, top of the scoreboard, Avenger. Bait. Assist, punem assist. Aia. Punem cel mai bun la pistoale pe fiecare aici. Și atât, nu? ENS și ăștia nu joacă primul meci. Bun. Mă rog, hai să le bag și la ăștia, de fapt. Îi bag Cabi. Lui ăsta. Assist. Mamă. Bottom of the scoreboard. Stico, sorry. Avenger, bun. You can touch the sky.
Ana mea, nu știu ce să le mai pun la băieții, ești nebun, că n-au procente mici ăștia pe toate astea să moară Jana. Gata, am pus toate astea. Gata, au început în meci, ești nebun direct. And in interviews as well, we saw, I think it was Blitz gave an interview, a very insightful one about, you know, coming into this major, translated, I think it was over on Buff. And one of the things that the key takeaways was about Mara and how much he actually contributes. We don't get to hear about that. Mara, of course, you know, doesn't get to do too many interviews due to the language barrier. But from Blitz's perspective and where he's sitting, he was saying just how much Mara has brought to this roster, this organization. Îți dai seama, dacă se bagă capsula cu secret cu un pandas și trebuie să scoată capsula, era super rară? Nu s-a băgat. Salut, explic și am cumpărat pasul pe C2 și am primit 300 de claims. Ce fac ele? Să descrie într-un fel sau altul? Bă, pentru cine a cumpărat pasul și prima dată când se uită la Major și a cumpărat pasul, vă recomand să vă uitați la aceste două shorturi pe care le-am pus. Ambele explică, deci au sub un minut amândouă, așa, și explică aici ce se întâmplă cu pasul, care e pick-em și uitați-vă la astea ultimele două. Le-am pus special pentru persoanele care au intrat. Ultimele două shorturi, vă expărând. E-l pe ăsta prima dată în care explic pasul, după care ăsta cu pick-em și o să înțelegi ce faci cu ele, cu care e faza cu tokening, cu chestii. Și dacă mai ai întrebări după, îmi pui întrebarea și îți explic. I don't think they need to do that today against Mongols, but the two of these teams could clash, and we could have some fireworks with the individuals. We can touch the sky. Între mape faci Jack, logic. Degeaba am votat, bă, e 51%, frate. And another fun fact about these two names, Alex. Mai pun un vot rapid acum, repede. The last time they played officials was in their respective qualifiers. La ce ne uităm repede? For Eternal Fire since an official. Interesting. With that as a player yourself, Eternal Fire Mongols. You're nervy for sure. Ce nou As soon as you get extatic. the first kill or two out of the way, everything seems to calm down quite Repede, quickly. să plece votul, repede. Ultimul vot. Ultimul vot. Deci fiți atenți, ultimul vot. Ce se votează? Sunt așa aici cu clicul. Hai, votați. Ultimul vot. Nu mai zi nimic, frate. Nu mai zi nimic. Să voteze comunitatea. Ultimul vot. Ce s-a votat? Repet, ce s-a votat. Chiar mie 50-50 la meci. Acum, în vedere că și pe ce nouă am la 3-0 și pe extatic la 0-3. Votați acolo, ești nebun. Votați acolo. N-am scos aia cu Nexus, mă? Gata, tata. A scos. Votați, băi, votați. Aveți vot acolo sus. 900 de voturi, suntem 2000 de oameni. Hai, votați repede, ești nebun. 65%, băi, frate, băi. 65%, băi, frate, băi, v-am zis. That's not even a chat for now because this is how the land lies, and the ramifications of mistakes or losing to lighter buys or being more creative on a lighter buy or using a saved gun. A, bă, ce nou, să moară Jana, ce nou cu extatica ăla o să fie 13-3 și oricum e un meci pe care cred că l-am mai și văzut, dacă stați să mă gândesc. Aici la turci cu mongolezii și de muncă, aici să vedem nivelul ăla, ce nouă cred că îi sparg pe extatica aia. Dacă, bă, dacă e groasă la ce nouă aia și pierd, ne ducem la meciul ăla, că o să tremure inima în noi, da? Așa e, ar trebui să fie chill ăla, trebuie să fie stom. Vezi cum de față dacă te-ai antrenat și asta ai putea să iei locul unui jucător pro din top 15, nu din top 15, nu. La echipă din top 100 cu siguranță, Dar nu, n-aș putea să fiu la fel de constant ca jucătorii care sunt acolo. Oh my god, here we go. First round's already started, 15 seconds in. Squeaky door blown off, kit for Madra and contact towards Yard. Sper ție ceva la un microfon sau mi se pare mie? Ajung în 10 minute, bă, nu știu dacă mai poți lua pasul GSM, depinde dacă au updatat Valve. Te-ai pus la 3-0 Eternal Fire și... Eternal Fire și Cloud9. Mamă, joacă cu frică Xantares, e clar. Gata. E gata, joacă cu frică. Punem scorul la C9? Corect, regii mei, corect. Nu punem noi scorul. That's an if, and they aren't in a hurry. Blitz has got the bomb, worried about the lobby push. Alex... Dar regii mei, cum să nu punem scorul? Bă, frate, ați uitat că avem producție de miliarde aici, ești nebun la cap. Cum să nu? Am cumpărat drepturile chat, avem producție de miliarde. Has to let him go. Concedes it, ramp down, that's the rotation He cut wouldn't have off. done that if he was aware he dropped, Alex. And that's a problem. The fact they've managed to get down there and fight for it has managed to level things out into a 4v4. Woxic through single door. Going for the plant, covered by Mazinho. Clean onto Arcadia with Woxic. Oh, tapping away on the P2K. He is an animal. And now unleashed upon his adversary. Blitz and Mazinho, off you got for us, that P2K. 6 bullets. Haide, turcii!
I'm ticking. Woxic down. Nice work from Blitz. He's leveled it out. And Madger and Calix, they've got nothing to work with. This would be some fantastic headshots. Otherwise, this is going the way of the Mongols. Just like that, Mizinho makes it just Madger, and he is gone too. The Mongols will take that. That's going to feel very good for Mizinho to get on the board early. I used to play with some players back in the day who got kills on the piste round. They were unleashed. It helps deal with the nerves. You're feeling comfy. You're like, yeah, I can hit these shots. There's a great start for the 16-year-old and a smile on the face of Techno. And that, for me, really comes across with 9-10 getting across towards Secret undetected. Zentara's dropping down the vent, not aware that rotation point, here it is again. And I'm saying Zentara's wouldn't drop like that if he had expected a player to be across. So the fact that 9-10 is essentially not the round winner, but a huge win condition for Mongols in that one. Doamne, se pune pe turci ăștia, bă, la 3-0. Haide turci, băi, haide tag! Bun tagul, hai băieți! Egal. Oh, lost his head! Senzu, that is ridiculous! Just using that Galil on the silo, and now a little bit of a window of opportunity. This is a crazy push. This is a crazy timing. They've completely abandoned it, and he's aware. He's ahead of the curve. This is gonna really catch Senzu off guard. Is he potentially ready? He would have to hit one hell of a flick and adjustment. Techno onto Calix. Senzu doesn't adjust in time. Taras has been found. Madger gets two. They didn't clear their corners, and now it's into a 2v2. Eternal Fire trying to convert. Second round force. Bomb down Astralis. Spam not going to connect too much. Pe unul viață ăla, nu pot să cred. Taras the unknown entity. Recovered the Galil. They're anticipating him from ramp. They know where they both are. Blitz. Oh, perfect. Actually catches Ricardia, punishes the overlook of the position, and they will weather the storm of a rather threatening second round. Yeah, it almost out of control. And Madger getting two. I think as soon as Senzu gets flanked towards Yard, they start trying to take that lower space quickly, expecting Zentaras as that Yard rifler to already be down towards the lower deck. But no, it's Madger, and he almost picked up round-winning pair. When you see that, you assume that the conversion's coming. Doamne, ferească Dumnezeu, ești nebun la cap. That is ridiculous. Doamne, ferească Dumnezeu. And it bails them out because if the scout had an opportunity to reposition, he would have been heading back towards ramp, which is where they tried to leak through. So a great shot from Senzu. Some upgrades again from the likes of Eternal Fire. A few more MP9s, a couple of pesky pistols. Looking just to try and inflict a little bit more damage again, winning the round. Altceva, mai relaxați acum. Haide Mongols, hai băieții! Mereu am crezut în echipa The Mongols. Oh, that's one hell of a nade. Bună! Sours the mood for E bună! E bună! Oh, it's MP9 audible, and Madger losing his head. Blitz. E bună! Awareness on that one. Takes down Yard. Ce faceți, băi, Mongols, băi, echipa pe care am susținut-o din totdeauna. Lasă că dacă pică heroi cu C9 la 2-0, e bine că ai asigurat una la 3-0. Ce ai? E bine rău de tot. N-ai cum să te bazezi pe o să iasă toate. E ok, una din două merge. So Secret Main and Hell all to be mopped up here momentarily. Mereu am ținut cu blitz românul nostru, nu? The Hell position. Oh, a dink through the corner of the wall. I think too much to worry about. Ce le faceți, băi, Mongols, băi? Oh, it's actually Wicardia. Wicardia and Woxic piecing together the round. Zentara spotted out. They know where they were. Do they know where they are? Great work, a little bit of proactivity from Techno as he looks to try and find Wicardia down on the low side. Oh, controls the spray, takes down Techno. Yeah, he's already there ahead of the rotation. Now uncomfortable for the Mongols. Run down by Zentaras. And this, a round where they had nothing. Coming into it, investing into those two MP9s and actually leaving with the round. That is crazy. It's actually Wicardia's rotation that is key because they knew there was a player Hell, they knew there was a player Secret and Main. So they thought if we just go down towards that B site quick smart, we should be able to lock them up. Mereu am crezut în Eternal Fire. Make sure he constricts them from getting into Mereu am crezut în Eternal Fire, băi, chat, băi. Hai mă să ne calmăm un pic, ești bun. Mereu am crezut în Eternal Fire, ce aveți? Doamne, Mongols, boții pământului, ești nebun la cap. Punem boții ăștia la pic vreodată, câștigă și... Doamne, incredibil așa ceva. Doamne, imposibil așa ceva aici. Pui, bat boții, știi, balecu. Haide turcii, dă-le gol, hai kebab, cardeșim, davai, cum se zice la voi acolo. Și cât dăm. Oamenii mei, ești de bun. Ce echipă mare, Eternal Fire, câștigă la ea.
am uitat la shorts, dar nu cred că am înțeles la final ce fac cu acele 3 token garantate. Cu fiecare token de la îți iei un suvenir de pe o hartă. Suvenirul e ca o cutie pe care o iei și care strică un skin din colecția respectivă și o să ai un sticker, o să ai skinul respectiv din colecția respectivă cu niște stickere gold peste ele. Practic, ai o cutie garantată pe care o deschizi degeaba. Chat, nu uitați că am dat drumul pe Discord, deci nu uitați că am dat drumul pe Discord la un concurs. TikTok-ul care o să facă cele mai multe vizualizări pe perioada majorului cu mine, da, o să venească 100 de euro. Postați acolo pe Discord contul de TikTok, dacă ați postat un TikTok, 2-3, puteți postați câte vreți voi, ăla care, dacă vă bubuie un TikTok de la și vă face câteva sute de mii de vizualizări, probabil cel mai probabil o să câștigați. Și nu cred că vă ia foarte mult să faceți unul de la. Te pupeu, Sebi, bine ai revenit, băi, frate, băi. Da, încă nu au apărut suvenirurile, dar o să poți să iei, da, o să apară, o să apară. Eu oricum suvenirurile le iau după major, adică ce le faceți, băi, Eternal Fire? E, faci un gol! Ai de Eternal Fire, faci un gol! Cea, să nu faceți aminte când începe Dinamo sau când se anunță echipele la Dinamo, da? Astăzi e zi important. Deci să dăm hate la FCSB, să ținem cu Dinamo și să ne ia amețeala la major ăsta, ești nebun la cap. Mongols ăștia sunt overrated, băi, chat, băi, cred că e mai schimbat oricum dacă îi conduc. Ce să conțină TikTok-ul? Nu contează, bă, frate, la TikTok ce să conțină, nu contează. N-are treabă. Eu am pus aici pe Discord, uite. Am pus aici, uite, concurs TikTok. Tu doar spui contul tău, pui vizualizările la cel mai bun TikTok pe care l-ai în momentul de față, ca să putem să contorizăm mai ușor, să-mi fie și mai ușor să verific la sfârșit. Și atât, nu contează gen. Orice TikTok, poți să faci un meme, poți fi orice, o fază de pe live, un highlight, un caterincă, orice, nu contează. S-a întâmplat cu un iPad astea, un quick game Legion, bă, cred că am explicat. Am explicat pe live-ul ăsta, dacă dai un pic în spate. Nu și-au luat vizele, mă. Dar nu înțeleg cum. Rușii au avut mereu viză, mă, ce știe cineva, dacă erai rus mereu ai avut viză pentru Europa sau acum cu războiul e ceva mai așa? Deci din nou cu joc petrolul s-ar putea să fiu la major, să nu pot să vin. Există boss pentru vizualizări și vă dați seama că dacă o să fie unul care o să facă 1000 de vizualizări și 1.000.000 de vizualizări și să aibă 3 like-uri, o să văd, ești de mână, o să-mi dau seama, stai liniștit. Deci, și încă o chestie, deci pe lângă toate chestiile astea pe care le-am pus în descriere, fantasy-ul, concursul ăsta pe TikTok și toate astea, există șansa să se facă un eveniment foarte mare de e-sports, care nu are legătură cu Jaxy League-ul, cu Relu, oricum suntem foarte aproape să anunțăm și Jaxy League-ul, cred că pe perioada majorului să anunț și Jaxy League-ul. Cum îi spune... Dar există șansa să se facă un eveniment foarte mare, ceva ce din punctul meu de vedere poate să se apropie de un DreamHack sau de o chestie de genul. Și ar fi, dacă vreți să ajutați la chestia asta și dacă sunteți interesați să participați la evenimente fizice de gaming, tari, zic eu, cu influencer, cu meciuri de pro și toate chestiile astea, semneți la chestionar și dacă vreți să vă luați un minut, cred că vă ia maxim, 2 minute maxim, să completați un chestionar. Atâta. Semneți la chestionar, atât. S-au închis picurile. A fost frumos cât a fost. S-au închis picurile, nu mai pot să pun mongols acum. How would a player have gotten there? Yeah, precisely. Yeah, well, it's okay. Okay. Ai aflat unde va fi SF anul ăsta în Arabia, da. Au și anunțat. Asta ce premisul la SF anul ăsta, 100.000 loc întâi să moară Jana. Paolo, 100.000 loc întâi la SF, 50.000 locul 2 și la fete 50.000 cu 35.000 locurile 1 și 2. Fiți atenți, se termină runda și nu se spune nimic, fiți atenți. Uite, ăsta e World Esport Champions, ăsta e SF-ul cum ar veni. Ia vedeți premii, ești nebun, 100.000, 50.000, 25.000, ia vedeți premii și la fete 50.000, 35.000, 25.000. Atenție mare, ești nebun. Nu s-au închis? Ah, ok. Hai să vedem cine trece în avantaj la 3-3 aici, să-i punem iar. A zis să ne uităm la meciul ăsta, că la Cloud9 e 1-0 și e pauză tehnică. Vedeți, am simțit, mă, frate, și oricum prindem și Cloud9-ul ca idee. Deci calmați-vă că tranquila, că la Cloud9 e pauză tehnică și o să prindem și meciul ăla. Chill. Cum e 4-0? Că apare 1-0 la mine. Bă, ce se întâmplă? Cum mă e 1-0? Mie apare că e 4-0. Ba, s-a băguit pe HLTV, mă. Wow, îi cocoșează cu bătaia Cloud9, as expected. The Mongols, so setting up very lobby centric. You can see with the X-ray just how many players
S-a băguit scorul, mă, nu înțeleg ce are. Au schimbat serverul. Yeah, so that's a molly for behind the site, molly on top of her, and a smoke main. So that's gonna get your feckles up as a defender. It's also a good way to bait out that CT stop util. They're going to go smoke molly defense their own, a deep HE, and it's double pump. They're coming in. They are. Flashes are in. Mad just spray though, despite the flashes, gets 2. Blitz and Senzu equalize. Woxic's dropped into the side, commits to the fight, down now to 9-10. 2 versus 2. Blitz trying to work it and piece it together. Fight on main, traded by 9-10. Can he pick up the bomb? Can he get away? The answer is no. Calix hiding out in the heavens. Crezi că se califică pe România la SF? Păi o să avem un slot la SF, mă, nu e vorba de calificare. Cred că o să avem un slot acolo, nu știu, adică... Sau nu, de fapt o să fie o calificare națională și de la calificarea națională să mai fie o... Ar trebui, sincer, ar trebui, da. Ar fi un concurs important și mare, sincer, SF-ul anul ăsta. Chiar ar fi foarte huge. E important să se califice. Back and forth we go. The economy for Mongols causing a few issues. Techno with the AK. Haide, Eternal Fire aici, mic. Bă, vreți să fac un de la pe Discord pe perioada majorului cu bilete? Să vă aruncați biletele acolo? Că știu că pariați mult, ești bun și mai ziceți acolo. Dacă vreți să vă puneți acolo, poate vreți să vorbiți între voi, să vă mai dați sfaturi, să astea, să... Să-mi ziceți dacă vreți. Silviu, yeah, I think so. Merge? Yeah, but the major starts on its birthday. Pe care serverele au picat și la ceilalți sau ce? Yeah, for his sake. Dar nu de ponturi sau ceva, nu de asta. Dacă vorbeți să pun acolo să vorbească ei între ei, ești nebun. Let's do that. So let's stop this pause if we can and get back Promovăm pariile underway. ce vine, nu promovăm niciun pariu și de la mână n-ai nicio problemă dacă pariezi cu ONAF sau ceva, pentru că ți impozitează direct din ce am înțeles acum. Toți banii pe care câștigi la cazinouri, la pariuri sau ceva, ți impozitați direct, nu mai ai treabă. E ziua lui Silviu, lui PGL Silviu astăzi? Nice, la mulți ani PGL Silviu. PGL și cursului pe România. Ascult chestionarul. Bă, vă mulțumesc, dacă vreți, repet, dacă vreți să participați la evenimente sau să se facă, este șansă foarte mare să facă un eveniment ăsta huge de e-sports. Trebuie să luăm în chestionar, dacă vreți să completați acolo, ar fi tare. Rătăcel, faci tot de-aia pe Discord? Nu are venit direct. Faci tu un de ăla cu să ne un 10 bilete aici? This is the 20th major, so it makes sense things have changed. If it all stayed the same, we didn't get a perfect out the gate, guys, all right? We're still working on it. Hai să JAXY League, să vedem. O să fie minim 10.000, să vedem dacă reușim mai mult. O să vedem. Atenție! We definitely are back in the action. Atenție cu sunetul ăsta, băi. The issue is the sound. În afară de vrei mai ai ceva român în meciul ăsta? Da, și major ăsta. Are dublă cetățenie. Și turc și român. It makes sense to set him up in yard, isn't it? Likelihood of it being potentially a head-to-head with the AWP if we can. Ce chestionare ai făcut tu pentru Dynamo Body? Could just be us. Bă, ce sunt 3000 de oameni pe live și avem 1265 de like-uri, sunteți cu Google și rău de tot, mă, la primul major? Bă, frate, bă, e primul major. Doamne, ce faci, Woxic? Te bagi la balamuc. Yeah, difficult repeat for Woxic now. Where is he going to reposition to? That's a big question. The secret play from Zantares, if he is feeling... Mie îmi place foarte mult cum arată și background-ul sau ceva, mi se pare good major overall, adică mi-a plăcut. Nu au fost atât de multe probleme cum au fost în trecut și adică acum overall mi se pare bine. Gen, se aude bine, se vede bine, sincer ce nu-mi place pe stream-ul ăsta, parcă se aude un pic cam încet. Știu că nu e sunet de la joc, s-a rezolvat. De ce la SL nu se întâmplă niciodată să uite sunetul oprit? Pentru că ei nu l-au pe PGL Audio Guy, frate. Pune 2x la stream viteză, e Full HD, n-are treabă, nu e. E diferență de 2-3 secunde, n-are treabă. First timeout so far on map number, well, it is series number 1, I suppose. Match number 1. Uite, am dat mai tare un pic. And a lot of exciting matches up today. Uite, bă, am făcut 200 de like-uri direct. Dormiți pe voi, bă, în această dimineață, bă, frate, bă. Bă, nu știu cum să dau update la HLTV, că dau refresh pe la pe tabola și mă apare scuri, ești nebun.
Uite, Probably scorul, heroic, I want to see. Really? Yeah. Okay. I'm a Uite, bit of a heroic dacă fan. dau I like the așa, idea that they kind uite, of, dau click pe meci aici from și an pe meci când dau organization mi-apare perspective or heroic fan scorul. perspective, they just thought it was GG. And then Dar cât e? 4-0 through, încă? Exceeding they're expectations, exceeding for sure. expectations. Yeah. Kicks in, kind of trying Dar to n-am cum să build on fac his să pun legacy. meciul. I'm Da, e excited bag for de la Saul hârtâvă versus de aia zic, Core, adică the lasă Iberian așa și la un moment dat matchup. să meargă, nu Lots of history there, and I think they're probably glad they play each other in the opening game as opposed to like a 2-2 match and one of them gets heartbroken. At least this one of them gets to start the opening stage with a victory. All right, well, tactical taken. Yeah, the ramp player's going for an org as well. Nu, n-are treabă, nu merge, nu merge. Au zis Panci că doar pe chester analiștii te caută dată să le pe geleu. Bă, frate, chesterii și analiștii sau ceva sunt foarte importanți la un eveniment. Foarte, foarte importanți, adică... Chiar e important. Ăsta îți da furia cu Legacy, nu o să ne uităm la coi cu So. Sau mă rog, dacă cum sunt meciurile astea, putea să prindem și din meciul ăla, depinde cum, na. Nu pot să pun scoreboard-ul, că nu să mai înțeleagă care echipă e care, că dacă pun scoreboard-ul, nu se vede, crede-mă, nu se vede bine. Adică se vede doar de scorul, n-apare echipele, știi? Să-l mergi singurată de membru, te bă. Ah, dar stai mă, așa că noi putem să ne uităm acum, ales, noi putem să ne uităm pe Twitch, ești nebun, că se vede mai bine acolo. O să ne uităm, ne mutăm ce le face Oxic. Ce le face Oxic? Bă, Eternal Fire, mă, mereu am crezut în ei, mă. Oh, no! Sunt boți, mă, gata. Sunt boți, ești nebun, gata. Ar se de mai bine un pic aici, nu? Nu? Parcă e un pic mai bine aici. Or force a rotation. I'm So gonna one or the other. And that's what you hope to do on Nuke. We talk about this map is one of the more strategic of the bunch. The way that you can pressure these CT rotations. You don't want to allow the nucleus of the top hole to exist. You want to put a lot of pressure across the map so that they have to deal with all of these gaps. Gata, băi, regime, aici ne uităm. Different smoke all this time round. Băgați și voi un like pentru această schimbare propusă de un băiat pe chat. Stimă și respect. Nu mai problemă și YouTube-ul? Nu, dar mai de mult. Bă, to be honest, n-a fost niciodată o problemă. Problema a fost doar de conținut în sine, adică dacă eu mă uit, de exemplu, pe ceva la care n-am drepturi să mă uit, e o problemă, așa că nu contează mă uit pe Twitch, pe YouTube, pe Kick, pe un player custom sau pe ceva, n-are treabă. S-a rezolvat scorul? Gata, tată, 5-0. V-am zis, mă, că e stomp acolo, ești nebun. Și că sunteți crazy și voi, nu? Mai uită la club noi cu oia, că e bine. Cu cușați cu bătaia să le pe extatica. Extatica ea sunt 0-3 contenders, ești nebun ce ai. And the round, should we call it 7? Da, sărim Muștaru, batem Hermaștaru. Te pup, băi, Dracaris, Doamne ajută. Hai Dinamo. Oricum e bine, a pierdut Iașu. Voluntare cu cine are? Dacă pierde și voluntariu, e bine, ești nebun. E greu cu Hermaștaru, dar... Ce le faceți, băi, Eternal Fire? Mereu am crezut în voi, frate, stați liniștiți. Nu vă gândiți cumva că v-am schimbat, stați liniștiți. Nu mai e la Unix în FPL? Cum adică nu mai e? Mă întreb sau zici că nu mai e? L-au dat afară sau ce? După ce a câștigat FPL-ul sau cum? N-are echipă, n-ar fi exclus să dea afară la un moment dat, dar nu cred, ai oricum, bă, sincer, nu e așa și FPL-ul ăla, ești bun, mă uitați să joacă 40 de jucători, 50 de jucători în 2 săptămâni, adică puțin. Unii în ultimele 2 săptămâni au avut un meci în FPL atât. Simplu că n-are echipă să mai câteva, nu știu să zic. Nu joacă politic nici azi, nu. Nu mai apare pe FPL rating, s-a terminat sezonul și de-aia, poate n-apare că nu s-a jucat. S-a terminat sezonul ăla în care a câștigat ultimul sezon. Cum se obține suveniri? O să apară în joc, o să puteți să dați redeem după meciuri. Dar momentan nu s-a jucat niciun meci, n-aveți cum să vă luați redeem. O să puteți să intrați, de exemplu, aveți, nu știu, 100 de token, dau un exemplu, dar o să aveți, nu știu, 3-4 token, da? Tokenii respectiv, intrați la Major, vă uitați la un match care deja s-a jucat și intrați acolo. De exemplu, veți un skin din colecția Nuke, vă luați un match de la Eternal Fire cu Mongol sau de la oricare alt match jucat pe Nuke și vă dă suveniri pe Nuke. Ce mai face Nexus so far? Sunt în finala la SA Advanced. O să joace săptămâna viitoare finala, nu știu dacă o să putem să ne uităm, că o să fie în același timp cu Major-ul, dar îi susținem cumva. FPL joacă doar Zumea, Loba și la Unix, sunt prezenți seară de seară jucători frec. Păi de-aia zic că sunt puțin care joacă pe acolo. N-ai, așa e FPL, n-ai ce să faci. Nu, e cel mai pe schimb ăla. Dacă am luat pas de 9 ori, pot da upgrade, bă,
Nu cred că mai are sens să dai upgrade, plus că oricum poți să-ți iei, cred că o să poți să-ți iei token de aia separat din punctul meu de vedere. Adică eu știu, te pup Andy, mersi de membru, bine ai revenit. Eu știu că anul trecut am mers să-ți iei token separați, adică nu știu, de euro 50 token-ul sau ceva de genul. They got the bomb, they got to hurry up, they're going down lower again, 12 seconds, Calix is on dark, 9-10, what are you doing lads? Where are we going? Oh no, he's punching in the code, he should be able to get it down, extend play, but it's uncomfortable now, a 4 versus 3, barely 3, Techno that 1 HP. See how they can make this work, Blitz L-am luat pe Voxic ăsta, mă, chat sau nu l-am luat? Am luat pe Vicadia, dar așa că bine Vicadia 96, e bine. Te pup Andrei, stratul ăla cu 46 de luni, regele. Flashed, getting pushed, getting cleared. Magic's gonna collect, and it's only 9-10. He's down 2. Bună, băi, Eternal Fire. Niciodată nu m-am îndoit de voi, mai puțin la 2-0. They were hitting towards that lower side. At least they had the bodies there. Senzu with the flank around Heaven, I think it just complicated matters. And the fact that he loses that fight as well, which you think is a bit of a gimme, Zentara is more than aware of the possibility. It's a massive deal for him to win. And then it just throws indecision into towards the ranks of the Mongols, and they look sloppy as hell. Zinio, a great opener, but the Zentara's frag is the round changer. Completely flashed up his blitz. Techno even gets a kill on the 1 HP, but it is not enough for Mongols. Can you go into the halftime with the 4th round to your name? Well, let's find out. You got the AK through, the lost bonus there, the plant definitely helping. But Eternal Fire running away with things at the moment. Ce le faceți, băi, Eternal Fire? In their head, absolutely rent free. După ziua de azi, festival la 7 puncte locuri de azi, haterii să stea parcați. Stați greu că e cuminți, băi. Să bată Dinamo, frate, să bată și FCSB-ul, nu-i problemă. Merită și Gigi un titlu după. Ce le faceți, băi, Eternal Fire, bă. Thinks better of it that time. Doesn't take the heads up duel. Delays this matcher again with impact. Techno failed. Nu mai puteți să scoateți, nu mai puteți să modificați pick-em-ul, nu mai puteți. What on earth is he doing? Zentares pushes Wicardia's smoke to get some info and a headshot. Oh wow, Senzu's down to Woxic as well, ready for that one. Seems like Eternal Fire și chiar joacă bine Nuke, ești de bun, ți-minte și au jucat cu Navi atunci aici. Chiar joacă bine Nuke Eternal Fire, nu-s fraieri. The third round definitely should have been theirs. It could have changed the complete flow for the game, because then think about the economic turmoil that they were thrust into after losing that. Their buy next was Tech 9s with 2 rifles. And since they've just been scampering, trying to put this one together, a classy finish. A 9-3 on the nose. Ai Dinamo, by the way, dacă nu este pick-em-urile tale, vin după tine și spur televizorul din priză cu tot. Dacă nu este pick-em-ul. Bine, frate, păi îți dau televizorul ăsta din camera de aici, că e unul mic de 60 de inch. Cred că televizorul ăsta pe care l-am în cameră e un pic mai mare ca monitorul, ești de bun. Chiar că e un pic mai mare ca monitorul, cred că are maxim 30 de inch. Eternal Fire, I talk about Wicardia and Zentares, and traditionally you talk about the two strong rivals and the Overpass. And it's not that I don't rate Woxic, it's just that Woxic has never been the same player he was under the tutelage of Carrick. He has never been that player, but Woxic was always the LAN player. When Henry picked him up on Cloud9 and was online, he's not invested in that. This guy's playing LAN events. He's getting it done in the front of the crowd. We know Oscar. He likes, he likes to get fired up. Yeah, oh, absolutely. I mean, we always talk about how you have to have like kind of a degree of ego, a healthy amount of ego in order to be a star player, and I think Woxic has that in buckets and spades. At this point, the 16 doesn't surprise him. He's like, this is what it's supposed to be like every time. 9-3 as we head into the second pistol. Let's see if the Mongols can at least hold on to Dacă ne sugestia cam ce primesc, $7.000 și slotul în SL Challenger. E mai important slotul, nu neapărat banii. Sunt important și banii, dar slotul ăla e important. Aia s-a făcut donație. Mie mi se pare că e o major fără o favorită clară, nu? Te pup, Marius. Da, corect. O să fie... Na, sper să... Navi să câștige, nu? It's conversions. Zinio's already lost Ram. A big nade to the face. Ce le faceți, băi, turci, băi? Turci, băi, mereu am crezut în turci. If you're going to pick this against Mongols, and you know that Mizinho has had issues. Da, și a revenit scorul la Cloud9. Bă, oricum prindem și acolo finalul de meci, că e 6-2 abia aici, 9-3. Dacă le iau pe ăștia pistoale și bat la 2-3 runde, prindem tot ce ai. Următorul meci la care ne uităm va fi ENS cu Imperial și după ENS cu Imperial o să înceapă românii să joace, bine?
his first of a 1 versus 5 on the pistol. Woxic doesn't allow anymore. It sounded like it. 17 frag is found, and yeah, this already seems like the Mongols may be slipping away. Nu au cum să pice C9 și Eternal Fire la 1-0, așa știam și eu că nu au cum să pice, dar nu știu ce ai zis băiatul ăla. Dar nu mai uit, oricum la cine cu cine pică. Pe ce site pot să văd următoarele meciuri? Major.im, uite, ăsta e. Majors.im. Aici pot să vezi ce și cum. Apropo, chat, pe săptămâna viitoare duminică, o să am o surpriză pentru fetele din comunitate. La Gaming Marathon. Let's see if the Mongols got anything to say about this one. Vă mai anunț să fie niște premii pentru fete. Down immediately. The round has barely begun and already working at a disadvantage. Blitz, what have you got for us? Deci site-ul lui Melogic. Secret fight, great headshot. He builds 2 out of it. Okay, hang on. There is a conversation to be had. Și era 5-2 direct, așa era omorul 2 gros. Teammates aware that the lobby likely mostly occupied. Techno's got a lot of responsibility right now. He's worried about Squeak, main, hut. He's got Messinho now to at least cover his hut. So that means that ramp is the gap. It's hard for them to... Well, it's a good and a well-timed smoke. So at least that's bought them a buffer. Something you see a lot on these echipa IME Apartments și acum n-a investit și în site-ul ăsta, adică trebuie să investească banii de la Major și Mihaița. For now, a reposition from Techno to try and be more threatening, as Major actually wants to start to investigate towards Yard. But I hope the clock doesn't get away from him. So he has the only smoke. I think they might try and top split through main, so at least they're eliminating a few options. Right. The AK on blitz down towards lower, he won't be able to have any impact if it is the top hit. Bă, pentru cine vrea să ia pasul acum... Look, Messinho is rotated away as well. Pasul acum puteți să-l luați, dar nu mai puteți să faceți Diamond. Eternal Fire sat, they waited. Puteți să faceți maxim gold. And still went with their initial plan, which was to explode out Squeaky Door. Bravo, focul etern, haide, focul! Maybe he just wants to go shopping for a potential upgrade. Focul, aia prins în mine, foc. Haide, băi. 11th seeming to be guaranteed at this point. No, they are like giving it a go. Flash him in. Yeah. Mamă, i-a dat flash să plece. Nu-i dă flash. Flash through. Alex blind. Mamă, full blind. Așa le faci, băi, Calix, băi. Îți baci jocul de ei. He's not getting away with the AK either. Eternal Fire, they're looking focused. Cum s-au calificat Gamergy dacă au putut la Shens, n-au putut să vină echipa și ei erau următorii pe lista de invitați. The ability to see if Messinho can either do more damage or get another gun. And instead, it results in him getting killed while completely blind and then giving up the position of blitz because they knew where the flash came from. Ziceai să nu uită la C9 că e stom, dar e stom mai mare aici? Păi nu se aștepta nimeni să fie stom mai mare aici, dar las că e bine, ești de bun. Las că e bine. Oricum și acolo era 6-4. Hai, așa se termină aici și ne mutăm acolo. Stați așa că e și pauză între hărți acolo, stați așa un pic. Asta e că nu e pauză între hărți de fapt. Different smoke grenades and flashbangs to try and have something to say about this Nuke game. Missing a third smoke as part of this, but they're across regardless. Se întoarcă mongols, nu știu ce. And you're not awfully threatened in Yada. You don't worry about an AWP. At most, maybe there was a scout. We can see that's not the case whatsoever. Și cu ți recomand să getting a little bit frisky towards ramp, has some space to work with. Blitz in the vent. Shadow Daggers colorat. They try and go for a time delayed lobby crush. Hai runda asta, foc etern. Hai foc. Mai am un smoke ăștia, mă, mongolezi. Sure, but they're hearing a bit of a ruckus towards the lower deck. Oh? Blitz, they know where you are. Oh, they're coming. Nice work from Blitz, and Taras will trade. Derby un pic această rundă. What do you do now? This is where you would expect the ramp play if you were Mongols, because you know they've got a player down who can control the vent rotation. Fără acel pas nu primim coins, nu. Și nici dropuri și nimic. Dar puteți face speak-ul dacă vreți ca să faceți așa un fel de simulare. That's starting to take shape. Yeah, audible. 35 seconds. Eternal Fire do need to find a way into the site now. Hoping for a reaction, an overreaction from the Mongols, but they're kind of digging their heels in. Yeah, they are. There's a secret flank available. 18 seconds, no one's there to respond, so this call of the bluff is not worked out for them. Out of position, outgunned, out-utilitied. Focu, bă, focu, bă! Dați vocile.
La ce dropuri te referi? Adică înainte la major când te uitai, primeai dropuri, acum nu mai primești dropuri și acum poți să primești suveniruri doar dacă ți iei pasul ăla și faci, ori îți iei pasul cu token și îți cumperi cum ar veni dropurile respective, ori faci pick-up-uri și câștigi token. Pulls Eternal Fire into their 12. This is a dominant start to the Copenhagen Major for Eternal Fire. Dacă ai pick-up făcut și activezi pasul acum, nu ți-l mai în considerare, nu știu. Nu cred că se de la etapa următoare. I would say. A bit like a dog's dinner, but one of the scenarios that we need to discuss is in the best of ones, you will have to wait until the middle point of the day. So after all best of ones are completed on both AMP streams, once they've come to their logical conclusions, there will be the second round draw. 7-4, haide Cloud G9! Haide Cloud G9! Ți-le de la etapa următoare? Da, păi aia zic. Mana mea. Eu am anunțat pe peste tot de alea, câte zile mai sunt câte astea, dar au și băgat ăsta târziu, adică understandable. 13.900k sau 14.900k, că știu pe care să scot pe scurtă. Bă, eu am 13.900k, dar... Fana, îți dai seama, ia-ți ultimul procesor dacă poți, nu 14.900k. Atenție. Hobbit 18 cu 6 regele Hobbit. Nu era 2-0 mongols, ba da băi frate, de-aia am schimbat înapoi pe Eternal Fire, nu? Deci dacă se bloca după ce am schimbat pe mongol, să nebuneam. Ah, e gata oricum, intor mongols acum 12-12 GG. Now, surely the ace can be given his way. Maj is going to oblige by heading towards the silo. O să puteți după, cred că după prima etapă să vă luați suvenirurile alea, dar oricum și după ce se termină majorul poți să-ți iei, și dacă ai token, poți să-ți iei câteva luni după major să dai redeem. Deci sfatul meu ar fi să așteptați fiecare match în parte și să vă luați după de la fiecare match, pentru că tu o să ai stickerele alea aurii de la fiecare suvenir pe arma respectivă, o să iei stickerele cu jucătorii și echipele din meciul respectiv, de pe harta respectivă, adică poate nu știu, dacă vrei să iei cu Navi de exemplu și vrei de pe Mirage, trebuie să aștepți să joace Navi un Mirage, știi? Așa aștepți să termină meciurile după care să alegi tu în funcție. Poate vrei să iei toate tokenurile de la finală, poate vrei să iei de la Open, poate vrei, înțelegi? Adică nu contează. Eddie, Cristian, Paul, mersi de membru, vezi, vă pup. In Copenhagen, the year 2024, and Blitz inspired his team with a massive 4K when the chips were down. Adică nu vă impacientați cu tokenicul de la luați. Iați, 3300 de oameni și 1700 de like-uri. Am o să faceți noi 2000 pentru major. Deci, dacă vreți să așteptați să vă calmați un pic, pentru că... And yeah, back to the drawing board, back to square one for Eternal Fire and back to spawn. Noctis and Taras and Maj have a go. E gata, e bat mongols. Vizinho aware that he has given up a lot of territory over towards ramp. You can see him acknowledging the opportunity, and he does tuck across tight into that right-hand corner. The left for Zantaras. Should be... Oh, he's actually playing around the box and captures Zantaras easy as you like. I think he must have seen a barrel there as he's mantled up. And Blitz is looking invigorated. Oh, doamne, gata meciul, ești nebun. Some aggression, so Major about to get shot in the back. His timing working wonderfully for Blitz right now. So this one's mine. He's going to go for the knife? I think he wants the knife, Alex. I think he actually wants the knife. I am flabbergasted. Nu se poate. Blitz! Jeez. Stab him, Major with a left click. Good. Okay. Cocoșează ăștia pe server, dai tu lame, ești nebun. Nobody smiles. Sure, guys. Mazinho smiles. No, of course he does. A little cherub. Ce râdorezări ăștia mici. Yeah, I get it, but it's a sign of the times. Blitz, he really wants to try and get into the heads of their opponent. Some psychological warfare there, going for a knife kill to finish. Doamne, ferească Dumnezeu. I am curious though now, it's not that we'll get to see a game plan necessarily manifest, but I want to see if ramp is the weakness that Eternal Fire try and exploit, because Mazinho touched on it. Oare cum râd mongolezii ăștia oare? Major in general, because it's a high pressure environment and he's a kid. Oh, sure. But also he plays a position that's susceptible to getting just exploited. Bă, nu știu dacă poți să dai claim la token după, nu știu exact, nu știu. Știu că a mers odată, parcă vorbeam cu Nisuke și zicea că la, da, nu știu la ce, de ăsta, la Rio, a dat
după ce trecuse blastul ăsta de la Paris, dăduse claim la alea de la Rio, dar nu știa că merge, nu vreau să garantez așa. Întorc extatic. Bine, băi, frate, dar stai să se termine aici, că nebunim în partea cealaltă. Deci dacă ne încurcă, dacă ne scoate extatic și de la 0-3 și de la 3-0, e gata, aici nebun. You can already see good economy of utility coming out from Mongols. They haven't just been rifling through all their smokes, haven't felt too threatened just yet, and that's one of the things on these type of rounds that you're aiming to do, right? It is 5 AKs. Bă, nu uitați să vă băgați la giveaway zilnic, da? Aveți o pereche de monuși de $77, un giveaway privat pentru voi, se extrage la ora 9 astăzi. Giveaway respectiv. Just in case you're tuning in, you can't get that unless you steal them from your opponent. But that's what Vince and Jackie should be telling you on the P is 5074, părea așa un meci controlat, dar... E că au luat aia pistoale, mă, la 75, dar îi bat ce nouă. Hai, turcii mei, dați runda aia bună. Dați runda aia de kebabi. Wow. Hai să întăresc. Going to be allowed to do too much more. Senzu closes it up. And Mongols will close the gap. Vezi, a fost 7-5, au luat aia pistoalele și acum iau Cloud9 la joacă, se face 13-7. I think one of the keys as well, and oh, bă, că nu v-am aruncat cu Cloud9. Look, in the context of the match, this doesn't matter, but in the context of the day, plus că oricum Mongols can get a few more rounds under their belt, knowing they're playing later in the day as well. Just get some more rounds in, some more reps in. Au făcut ăștia de la Major fiecare fază mega echilibrată, ești nebun. Pare mie că toate echipele care se joacă la faza asta, în 3 zile când încep G2, Navi și Vitalit sau așa, ei aruncă ea pe toți de aici. Sau nu? Vedem că poate sunt încălziți ăștia. Bună, e bun, 4-4. Iar e Major ăsta pe casă, pe Nuke toate alea, ești nebun. Iar să mă arăge incredibil. Yeah, Major immediately ready for more aggression. They were lining up stack nades and not sure if that's a consideration anymore after the aggression. So now, juggling the utility so the Magic can throw multiple Molotovs towards this top site. Interesting smoke thrown out there. You see, it's like almost like a lurk smoke for Hurt. This is probably not the round he was expecting to call, but after the death of Senzu and the trade, Lucario in the grave, they do need to mix things up. Hai, mă, focul etern. Da, e major time pe Nuke, mereu ești. Nu știți că ne-am uitat la meciul la Conavi. Omul e pe casă, care are toate utilitățile din lume. Ești, dacă vreți să învățați Nuke, uitați-vă la mașina asta. Vă dă fiecare smoke, fiecare tot. Ce le faceți, băi, focul? Ce le faceți, băi, focul etern, bă? Heaven has to be big from 9-10. This is horrible. High pressure environment for 9-10. He has to fight. Has to do whatever he can. A great shot, but overlooks. Calix, the Flames force a 1 versus 2. Pushing through. Blitz, can you save them? Usefully elevated position. Safe from the Molotov. This could be the play. This could very well be the play. Hoping Woxic overextends the elevated position. Ce le faci, băi, Voxic, băi? Frumos, băi, focul, bă. Focul etern. Mereu am crezut în focul etern. You have so much attention waiting for the repeak, and that's where his kind of teammates and his reinforcement can have more impact. So forcing Electronic to commit to a fight out in the open at range. It's the kind of grenade that really levels the playing field too, because the CTs had put down smokes in the main entrance, so you deci aici stăm și uităm volumul la 30 și pe partea altă cred că un 50-60 sau dăm mai încet pe streamul celălalt. It's an easy Molotov to know. It's not a tricky one. You bounce it off the wall. You know your geometry. You're fun. Hai cu 2000 de like-uri, băi, chat, băi. Trigonometry. Yeah. Yeah. You know, all the math. Yeah, something like that. Aoleu. Dacă bate extaticul s-au dus 2 picuri? Da, dar cine s-ar fi așteptat? Yeah, or to not know geometry, that's also important. Like, you know, everyone always says like, oh, what do I need to know about, you know, I can't even pronounce it. Yeah. What do you need? Everyone says it, huh? Yeah, everyone says it, Jason. Sure. That's why I won't. I'm not like the plebs. I won't say it. Yeah, well played. Toate meciurile sunt best of 3? Nu, momentan joacă astăzi e doar best of 1. Știi ce bai au? Aoleu, Doamne! And it's early in the round to have access into middle. Oh, nice dink. Bravo, Accinte. Passive vote. No, he's not at all, actually.
How has he done so much damage? Exile falling back. He's almost got a triple on that one. So much output, but is it going to be quite enough? They still have the bomb site, and they are swift to put the bomb down here at Ecstatic. They're not really delaying it at all. What can Cloud9 do in this one? They're so far away. They're already pulling back. That's a really good assertive call from Cloud9. You get that mid pick real quick and easy, and you know that's going to be the next defender. Remember, Electronic, the guy we saw slide into the bomb site as well. You know that's the support system for the A bomb site. Anyone else trying to recover that position from the B bomb site is going to be 2 or 3 seconds left. You can see Boomich turn the corner and CT spawn, and Queenix is already swinging wide into the bomb site, holding him at bay. So a good call to exploit the kill that you find in middle. And Exile did actually a ton of work, all things considered the position he was in, just not able to slow down that hit whatsoever. And Ecstatic has taken a lead. It's now a 9-2 run. From 0 to 6. Cum câștigă ăștia, măi? I-a revenit lui ăla, mâna nu mai are ruptă, ești nebun. Ce se întâmplă? I can't believe what I'm seeing. If you started watching the start of this and you were rooting for Cloud9, you would have been on such a high, and then ever since, it's just your face like slowly crumbling up more and more. Like, no, why is it happening? And it's not the first time that we've seen this from them. Like, it's just there's something about this. Deci fiți atenți, bă. Cred că n-ați înțeles. Super excited about. They are one of the heartbreaking teams. Yes. Molotov going to get extinguished. 2 players trapped inside that smoke in Cubby. Bă, chat, cred că n-ați înțeles cum funcționează concursul ăla de TikTok. Nu trebuie să puneți TikTok-uri cu voi. Sunt TikTok-uri cu mine din perioada Majorului. Deci a pus un băiat la concursul ăla la Discord pe TikTok, pe concursul de Discord, pardon, cu TikTok-ul. A pus un TikTok cu el, ești nebun. Dar cu 3 săptămâni. Trebuie un TikTok făcut începând de azi până la sfârșitul Majorului cu mine și care face cele mai multe vizualizări, ăla va câștiga 100 de euro. Nu trebuie să puneți TikTok-uri care există deja cu voi. Da, Gamer ce primește stickere, da. Scrie clar acolo pe Discord la concurs TikTok. Perfecto in the middle lurking around with the AWP. He's going to get smoked off here. Se aplică regula orice bate pe oricine. Da. Dacă pui un TikTok cu mamaie și cu mine, o să meargă, da. All things in this round, if it doesn't go well, the op is just going to save. He's going to hustle over to the A bomb site and hide. So they really need Hobbit to provide something if Perfecto is going to get activated. He missed the timing over towards ramp. Oh, the spray comes in. He can't find any of the kills. He's out of ammunition. Easy for Naughtios, and all of a sudden, all the pieces fall into place. Ce soartă, mă. Uite ce soartă, mă, nu pot să cred. Aduceți Aspacardinul, chat! Aduceți Aspacardinul, chat! Oricum nu salvează perfect ăsta niciodată, ești nebun. Pariez 3 nuci coapte, ești nebun. Nici o șansă. Nici o șansă, ești nebun, nu salvează perfect ăsta niciodată. Ai dus perfect. 10-8. Jason, what is happening? Why is it happening? Yeah, the majors get weird, man. Salut, e adevărat că pleacă Simple. Avem auzit și eu discuții așa, dar nu mai mult mimuri mi se pare, nu simt neapărat că ar putea fi real. Nu ar fi nici posibil, dar mi-e greu să cred că pleacă Simple la Nick. Nu știu, vedem. And Cloud9 have yet to win a round that settles the CT side. They have yet to win a round that allows them to actually take, get a tight grip on this defensive side that's convincing enough to say, we've shut down what Ecstatic likes to do. Now we're in some control. Now we can play our game. They've been labored. They've had low economy buys. They've had FAMAS. They've had CZs and MP9s. Cloud9 out of this timeout better turn it around immediately because Ecstatic is marching towards that upset. Doamne, ferească Dumnezeu. Nu, mă luați o rundă asta, că mai am o singură rundă de bani după ăștia. Runda asta și următoare, hai Cloud9. Mulțumim pentru pix, 90% din oameni au pus Cloud9 la 3. Hai să facem așa, fii atent, punem o întrebare. Punem o întrebare pe cea, da? Și punem așa. Cine are C9 la 3-0? Eu nu. Eu n-am pas. Doamne, uite așa, nu pot să cred. And I mean, this is just calling based off the success you've had, right? Yeah.
Oh no, Cloud9, 5-on-5 retake, and that's a rush without using a whole lot of utility. There's still a smoke, there's still an extra Molotov to delay the retake even further and make it disjointed. Cloud9 have a real decision to make if they even want to go for this. I think they've got to investigate and see if they can get some kills at the very least, but it's a big risk. It's so risky. It's one of those rounds where if they get one kill here, they're definitely going to go for it, and they might lose everything. A little bit of a shot. Hobbit gets one in return. They're still committed to it. It's all the rifles on the line here. This is it for Cloud9. They must win it. Defuse is happening still inside of the smoke, and they actually do it. Hobbit on the lookout. I can't believe it. That's beautiful. That's so beautiful from Cloud9. That is just creating chaos. Smoking the bomb, get on the defuse, and have everyone else hyper-aggressive to make sure the attention of Ecstatic cannot be on spamming the smoke for the diffuser. And everyone from Ecstatic is so passive. Molotov forces one player into Temple, 2 in A main. There's not enough bodies actually preventing Cloud9 from entering that bomb site for the retake. Not enough people there to prevent Cloud9's first step. We talked about heartbreak. If Ecstatic end up losing this game, this is the round they're going to look back on every single time. They're going to say, we had it. 5 people alive with the bomb planted. Now they're going to try and put some pressure on the middle, but there's 3 people here. Same setup for Cloud9. 3 in the middle, nobody at the A bomb site. They just say, you're not going to do it again. You're not going to rush the A bomb site one more time, and we're going to call you on that. Oh my lord, that retake might be momentum shifting. That is such a huge round. Ecstatic has got to feel so devastated, getting into the bomb site clean with no issues, 5 players alive and still losing it, and now you just get shattered in the follow-up round. This might be one that turns the tides back in Cloud9's favor, on the verge of evening things up at 10. That's easily what loses you the map. Speaking of confidence and even the money to go with it as well, I mean, this is devastating right now. Oh, good timing. Good timing. I think Hobbit, he was walking away, shifting away very, very slow. He must have heard a footstep to turn around and drop that smoke, and it was needed because Ecstatic was starting to probe into that B bomb site. Salazar, Queenix, and Naughtios trying to find the solution. All 3 players over in B lane. Perfecto's up in Donut to make sure they can't fall back, they can't readjust across the map to the A bomb site, and 3 defenders here in a very strong setup. They're going to get this cave position down, but how much is it going to help them? One more smoke on the ramp. That's the last defensive piece of utility that Cloud9 has. Bă, ce șerpi sunteți, bă, ce șerpi nenorociți sunteți cu... Ce șerpi cu clopoței sunteți. Hai Ecstatic, haide! Hai Ecstatic! Kind of looking for it, and they are aware, but Hai Ecstatic! Bomb just barely Le-a runda asta acum. Salazar on his own, very low on health and completely isolated behind the pillar. It's going to be hard to find him at the end. His 25th victim there. That ties up the game, 10-10. Really, really smart experience play from Cloud9 as well. Just playing right behind that Molotov, allowing them into the bomb site, not trying to overextend too aggressively. And now salvaging AK-47s for the final stretch of this map. We're all tied up at 10, so Cloud9 have their rebuttal. Și băi. Dar cum au luat runda aia, mă, 5 la 5 retake, pa? Mă rog, cum au pierdut ei la alții, de fapt. Cum am pierdut runda aia la 10 la 8, că erau 5 la 5, cum am pus-o? Na, și aia... S-a făcut mare retake, pa, incredibil, ești bună. Bine, 9-9. Haide, băi, duceți-ne în al 9-lea cer. Hai că uite, au cumpărat prost aici. Au forțat, au alea, 11-9, 11-10, 12-10. Au intrat W în donat. Atenție mare la această blocare mică. Tragi pe, hă? Yeah, straight into the bomb site. They tried it and it worked. Now at the B bomb site, Hobbit, even blind, is able to get that kill. He keeps it. Ce le faci, băi, Hobbit, băi, rege? Shots before they finally take him down. Naughtios in the 1 versus 4 here. It's a good start, but it is not going to be quite enough. Hai că e mort Hobbit, are 28-12, ești nebun. Then all of a sudden Cloud9 know what's happening. Regele, băi, calmați-vă un pic, băi, frate, că e totul calculat. No one can get this trade kill. Tucks him in nice and safe, waiting for the flashes, and it's just absolutely perfect. Might even say, Jason, that first kill becomes a vector, since you were so excited about math earlier. Okay, well done. There you go. Vezi că Ecstatic nu sunt de 0-3? Nici echipă nu e de 0-3, mă, frate, mă, n-ai ce să faci. Să sperăm la Livision aia că o să arate de 0-3, nu știu, vedem. It'll get there, like it'll get there eventually. Yeah, by map 3. Yeah, something like that. Alright, Electronic gets a gift. He was aiming at. Uite pe Electronic ăsta l-au ghidit și ăștia pe mid l-au băgat la balamă cu 14, mă, Electronic.
It's one AK-47, a hero AK on Kragan, and why not? He has been the hero in this game for Ecstatic, so give him a chance once again. 5 versus 5 with a bomb planted. That's the round that you're not able to put through. It's the knockout punch if you win it, and it's gone the other direction. Heartbreaking if you don't. That's again. I like to talk about this a lot, but there are some rounds faci, you băi, remember accinte, forever. bă. Oh, you think that's going to make the difference? Oh, yes. I mean, it's going to at least get them a bomb plant. Okay, yeah, that's a good start. It'll definitely Ce give the $800 faceți, mă, bonus băi, ăștia la eco? maybe secure things. Boomich hearing the footsteps. He knows they're coming, but what a Bravo, băi, Boomich, regele meu, te-am la pickem. Frumos. Frumos. A văzut la prima, a sărit să ia ținta, dar e greu, ești nebun cu Boomich. Ați văzut ce a făcut la primul? Exact ce am spus eu în tutorialul ăla de cum să joci mai bine CS2, la care nu v-ați uitat. Acum vă dați seama de ce a renunțat Navi la perfecto și electronic. Nu, băi, frate, sunt tier 1 players. E oameni tereni și la 3-0, cam majoritatea avem așa. Nu vezi 62% din oamenii care au votat pe chat au Cloud9 la 3-0. Dar au plantat ăștia, au bani. Joacă bine oricum și electronic și perfect. Stați liniștiți chiar dacă nu joacă bine meciul, joacă bine oricum. Au renunțat că erau tensiuni în echipă și vă dați seama că între ăștia doi și Simple l-au ales oricum pe Simple. Cel mai probabil, că nu cred că Beat face tensiuni, doar un copil. This has got to be heartbreaking, though. What a massive run that they went on to take control of this map, to take a one-round lead, and from there, Cloud9 shut the door. It's the way that they got here. They've ended up here in the most painful possible way. It was a 10-2 run to take a 10-9 lead. That's what I mean. Like you're on top of the world at that point in time. Like it feels like you've. Da, e B1, tot e B1. Și la 3 acum începe Enscu Imperial. Cred că eu o să am cel mai bun pick, am 3-0 și Furia. Greu Furia la 3-0, mă. Furia aia se pot împiedica cu mulți. O să și bată, dar greu. Vedem. Da, uite, data la Molotovul Danilovski, ești nebun. Bine că l-am hobit ăsta la fantasy, bine rău, ești de bun ce ai. Doar tu ai băgat-o la 3-0, da, nu știu de ce, dar tu. Eu cred că ăștia nu se joace așa de bine cum au jucat la Blast, nu știu de ce simt eu asta. Simt că o să joace mai prost ca la Blast. Adică dacă îi prind Cloud9 pe sau ăștia, cum mai cocușează, cred eu, la Major. Obi, la cum arată trebuie să fie la un mongol. Păi, ar putea, da. Îți vreau așa de 2000 de like, să rămână mult de tot. Poate ducem în 2500, că suntem aproape 4000 de oameni pe live. Dacă ai făcut pichemurile fără pas cumpărat, nu e nimic. Nu, dacă trebuie să-l cumperi înainte de etapa începută, cum ar veni. Dacă îl cumperi acum, o să ți se pună pichemurile de la următoarele 2 etape. Nu se mai pune pichemul de la etapa asta. Dar poți să faci gold oricum, adică poți să-i doi tokeni, practic. Ce le faci, Boomich? Mă, perfect cu AWP, Boomich cu armă, ce se întâmplă, doamne? Era low de aia. Ce le faci, băi, perfect. Man, what a battle though. Credit to Ecstatic for coming back into it, but Cloud9 avert map 1 devastation. Ce derby, bă, frate, bă, bine, băi, Cloud9, bă, duceți-ne la nou la cer, nu? Hai să vedem ce zice Fantasy-ul, nu? 6 puncte pe Vicadia, cam puține. De ce doar 6 puncte? Vicadia aici mi-a dat minus un punct. Mă, ce-a făcut, mă, Vicadia asta? Așa prost a jucat? Avea fraguri la un moment dat, cum naiba? A făcut 11 cu 12 Vicadia asta, mă, 0,79. Doamne, ferească Dumnezeu dintre toți turcii l-am luat fix pe ăsta, mă bag în pământ, ești nebun. Mă bag în pământ Vicadia asta, bă. Doamne ferește.
Da, uite, măcar am luat pe major ăsta 14 puncte. Bravo, băi, rege. Ma. Hai să ne... Mă, dar aici au farmat turcien pe mongolezi. Uite-l pe Oxic ăsta, 1.90 direct. Santare sunt 39. Alex sunt 33. Bine că nu am luat pe nimeni de la mongol, să știa. Apasă pe rolul lui ea. A, l-am pus. N-a mers nici boosterul, nici nimic. Ești nebun, las că... Iată, următorul meci și ne uităm la... Am stabilit că între Apex și Pain o să ne uităm la... Că la Pain sunt brazilieni mai proști. O să ne uităm aici la ENS cu... ENS locul 9 cu Imperial locul 31. Vini, Phelps, Henny, băieții vechi. Garda veche. Aici o să ne uităm în următorul meci, da? Întrebare, mă gândesc atunci la picul în locul unui Panda este Game Legend acum, nu m-am apucat să verific în joc. Este, da, i-au pus acolo, da. Chat, nu uitați, 100 de euro pentru cel mai viral TikTok cu mine din perioada majorului. Dacă vreți să participați aici, să puneți contul aici. Sau mă rog, o să le văd și dacă îmi dați tag pe TikTok, o să-mi apară acolo la taguri și la menționări, dar ca idee, să știți voi așa. Linkuri, ia să vedem. Announce tomorrow. Ce anunțam mă spune asta? A anunțat până, eu n-am anunțat nimic, a la direct. N-a anunțat mă nimic, mă, a trolat. Nine Panda Cedrix, asta am văzut. Harumi Nip in talks with Mantu Fazy. Nu are, mă, uite. Ce Harumi ăsta, că vorbește cu Mantu și cu Fazy, dar nu mi se pare, ești nebun. Adică ești Nip, vrei să refaci echipa și vorbești cu cine? Cu Fazy? E bun așa aici la ăștia, dar... Nu știu ce să zic. Și mantul ăsta nu e rău, dar... Nu-i nici foc. E probabil unul din ei să ia, mă. Probabil unul dintre ei de ei, nu pe amândoi. Probabil discută cu amândoi. Mai bine Fazy, nu știu, mă. Sau nu știu, abar n-am. Da, nu știu, poate nici pe ăștia trebuie să ia, trebuie să încerce, nu știu, Simple Blame F în echipă, poate, gen, să aibă și star-uri cumva, nu știu dacă ar funcționa neapărat, dar... Am mai jucat Fazy la Nip și zicea, am pus că e neserios. Poate era neserios, n-ai de unde să știi, mă. Poate era neserios. Ce league ăsta, mă, frate, mă? Choose your fighter, ești nebun. Monesi și așa de la Bun League. Bă, nu mai postați mult astea, mă, frate. Nu postați leak-uri dacă postați. Asta nu e leak. Asta da, ești nebun. Gamer Legion instead displays from cheese. Buzz is on the list. Gamer Legion. Deci Gamer Legion voiau să facă schimbări și Buzz. Wow, de ce Buzz? Ah, Buzz ăsta care juca la Spirit Academy, a? Ok. Cred că vor un jucător de ăsta, un locul lui Chios, de-aia cred că le-au postat, că e rolul lui Chios. N-are ratinguri așa bune, dar nici rele neapărat. Ăsta da, ăsta leak, ești nebun, uite, astea ce-a postat Alexus aici chiar leak-uri, ești nebun, astea da. Aici la React, numai Dumnezeu știe unde a rămas aici, ești nebun. Oficial PGL Major Stickers added in today update. Ce mă mare vrăjeala, nu s-a băgat nimic. O băgat astea, mă? Nu o băga, mă. Mamă, cât ar... Bă, cât de bine s-a ținut cutia asta kilowatt, 2,39 €, incredibil, ești nebun. Sunt în Game Files, ok. Incredibil cât de bine s-a ținut cutia asta atâta timp după Major. Uite și tu și chiar și că acum că a apărut Major și a vândut lumea cutia să-și ia pasul, tot e foarte scumpă cutia, 2,30 €, incredibil. Ne uităm la Apex până începe, hai să ne uităm la Apex, da.
gap, getting swung on now from Lux. Lux, run down. Good work from Nuke, finds himself an upgrade. Chat, când începe ENS, ne uităm, ne mutăm la ENS, bine? It's NQZ trying to hunt down Nuke, hiding out on the gap position. Nice work from the Cowes Dig. I-au luat ăștia la eco, mă? Îi bat ăștia? Yeah, low HP, Cowes cut down. Cade cam greu, păi... Stico spotting out NQZ in a very forward positions. It puts a lot of pressure onto Nissim. Asta are molo, de fapt. Molly for the default. That will buy time, but he's going to have to take this duel. Stico! Oh, n-avea armură, mă. Good attempt from Payne on the second round buy. Mamă, dacă l-a omorat pe ăsta, le lua rând acum. If he did, he knew that he had a buffer of about 7 seconds. They would have had to have tapped again. Gogo Apex am la 3-0. Nu cade greu în fiecare săptămână. Da. Ideea e că au făcut și update-ul la mă să nu mai pice cutiile cum zice decât, adică au schimbat sistemul ăsta de reward pe săptămână și acum na, e mai greu să-ți iei. Că înainte erau ăștia care farmau cutii și după control, după de-astea acum nu mai merge. Deci numai la unii sunt tot pe fiel că s-a resetat săptămâna. FPL-ul ține 2 săptămâni și s-a terminat săptămâna 2 în care s-a jucat la UA. Acum e sezon nou cum ar veni. De-aia nu mai e în top. Bă, v-am spus, FPL-ul nu mai este ce era în trecut, adică nici premiile nu mai sunt așa de mari, că înainte parcă erau și 10.000 premiile și erau mari premiile, acum premiile au fost, nu știu, 1.000-2.000 de dolari, ceea ce tot e bine pentru 2 săptămâni, nu mă înțelegeți greșit, dar nu mai sunt atât de mari ca să se joace jucătorii pro și să merite pentru ei să joace, adică că ăștia care au 20.000-30.000 salariu pe lună, credeți că se joacă 50 de meciuri, 60 de meciuri pentru 1000-2000. FPL acum e de descoperit talente cum ar veni mai mult, că nu prea se joacă atât de mulți jucători care au echipe, mai ales acum înainte de major. Poate acum seara să vedem seriile astea, cum e major, poate mai bagă băieții extra meciuri, dacă vor avea chef. Bă, și l-am pe stick-ul ăsta la fantasy, nu? Dar nu mai știu ce era, mă. You can see them playing for information, searching forward. They need to win this fight over towards yellow and quick smart. Ai băgat bingo zilnic la andul, nu. Biguzera, mă. E greu meciul ăsta, oricum, vă zic de acum. And I was gonna say get away with it. No, Stico hanging out on B with a brilliant double. Mamă, triple. What? Okay, well, round over unless Lux has got a clutch in him. Punching in the code, at least get some cash to splash, but that'll be it. Apex, they can thank themselves. Stico, the B anchor, gets a triple on the defense. That's more than his worth there, and that actually is attesting to how well he just did. That is fantastic from Stico. The fact he gets the third is insane. 2 was great. 2, I would have been more than happy with on the rotation back through, because as we were just highlighting, there was so much pressure from Apex to get this space over towards A. They have to focus on getting the trade. The rotation miles away, and you can't... Lol. So he must have been coming up through the smoke up the stairs. I-a tras prin smog-ul ăla în scări, mă, să moară Jana. That's why it didn't compute. No, it didn't. Process that, but Stico, what a huge round he's just had. I mean, that was about Aplicativul poate se bagă update cu stickerele. Dacă se bagă update cu stickerele, deschidem și noi acum, bine? Între meciuri. It's felt like everything's been a gun round so far. We've had AKs, Galils again. This is that T-side economy. Getting the bomb down time and time again is going to continue to cause problems for Apex. Jacob on high alert. Drop into a passive play. Lux dealt with over towards A. Trying to punish that reload. Wow, nice find from Cowes. Actually controls his Galil into Jacob. Now they are starting with this 3A. He was going to continue to aggress because if it's awkwardly quiet. Chat, următorul meci debutează Volt, românul nostru, și după meciul lui Volt o să fie Adames. Deci următoarele 2 meciuri avem român, da? And Satsanito can work with this information. He now has a good idea that they're probably around this ramp, spots the boost, knows at least 2. Exactly. Quick maths. They're playing good counter here. They are indeed. So is he going to be able to basically pe Stico bottom fragger? Nu e gata meciul, calmați-vă. With Stico onto Nissim as well, this aggression has been rewarded. Ce le faceți, băiat? Their options are really not great, are they? What can you do here? Pain Gaming. Had an opportunity. A bit of chip damage was available. Biguzera on 50 HP to work with this. 2 here on A. Forward position from Satsanito. Gets jiggled out, so good awareness from Biguzera and Cowes, but just going to spray him down.
Asta e bine, Apex. Adamez debut, că Volt a fost scointul de... Păi nu, debutează la Major-ul ăsta, nu debutează la Major în general. La Major-ul ăsta mă refer. Volt a fost în sferturi, nu e ca și cum nu mai ca la Major. Vere l-a păcat Canito și useless deja. Bă, nu uitați că avem premii și la Fantasy. Deci avem premii și la Fantasy. Am lăsat și în challenge-ul ăla cu TikTok-ul pentru cine vrea să pună TikTok-uri. În principiu, persoanele care o să aibă cele mai vizualizate TikTok-uri o să fie contactate de mine și o să le propun să colaborăm. Deci dacă vreți să participați acolo și știți să faceți TikTok-uri sau ceva, puteți să participați chiar dacă nu o să fie TikTok-urile neapărat. Adică dacă nu o să fie TikTok-uri virale sau nu o să vă prindă în anumite TikTok-uri, dacă mi se pare că este editate bine și făcute bine, oricum o să contactez. Adică vreau să găsesc niște băieți care să lucrez pentru TikTok-uri. Deci, go for it. Plus că nu știi niciodată cum plătești 100 de euro. Punem mongol și după schimbăm. Bă, frate, la fiecare major am schimbat înainte de meci. Pala mea, ce vrei? Oricum de a fi abonat și de a avea notificări. Aia e grijă la băieții cu boți? Nu e vorba de asta, bro, că eu caut cu băieții care o să aibă cele mai mișto TikTok-uri, o să caut să lucrez cu ei și o să-i plătesc, ce nu e neapărat, adică dacă mă păcălește unul și mare de 200 de euro, aia nu e problemă, știi? Eu caut să văd băieți care sunt talentați și care poate să se remarce acum făcând un TikTok. La Caterin, că cine știe, na? Ei știu. Cât mai durează etapa asta? Navi debutează joi. Joi, etapa asta durează 4 zile. Haide băi, Lux, Biguzera, Apex, Vamu, Pain, Caralho. Boa. Cum fac brazilienii ăștia? Boa. O să mai schimb pichemurile? Nu. Avem notificări, dar au rămas live în urmă. Sorry, man. E loc pick-em-ul, degeaba, nu mai puteți să mai... Chiar had de update, doar au schimbat acolo la pick, gen apare cine a jucat și ce scor a fost. Pe ce update așteptai, mă? Bă, stickerele cred că o să vină săptămâna asta, mă, luni marți o să apară stickerele în joc. Ne uităm la ENS? Ba da, dar n-a început, cred că ENS. Când începe ENS, ne uităm la ENS, că-s brazilienii superiori acolo. Ne uităm la legăsile la Jecul Zeranu, ne uităm la Coi, că joacă Adames. Dar mă rog, la cum sunt decalate meciurile, o să prindem și acolo și acolo. Adică o să prindem meciuri și meciuri, pentru că o să decalezi, o să na. Merită investi în capsule? Bă, n-are cum să nu, adică long term e imposibil să... Astea fiind chestii limitate, n-au cum niciodată să fie sub preț, o să fie 25 de cenți sau ceva de genul. O să fie oricum mai scumpe de 25 de cenți. Dar asta nu înseamnă că o să se facă 3 euro. Acum, dacă investești mult și, de exemplu, se fac 35 de cenți, ai un profit la ele de, nu știu, 30% sau cât o să fie, dar nu e neapărat garanție 100%. Poate să facă 50 de cenți, de exemplu, într-un an și să se dubleze la preț. Depinde de ce consideri tu și cât vrei să investești. Nu te gândi că e 100%. We'll see if he can save it. It's going to be difficult to do considering the circumstances. And if you're Pain, do you want to wipe ce nume are la Biguzera aproape ca la cu Gigu Bigule? Ce le faceți, băi, Pain Gaming? Salut, Sorin. Și eu o să vreau să iau niște IME-uri gol la Navi. Coi joacă la 16 și regele Folon, Colzera joacă la 17. N-are cum. N-are cum, mă, Coi joacă la 17. Ce ai? Nu joacă în același timp cu Gamer Legend Coi? Sau? Nu, mă, frate, So și Coi joacă la 17.00, Furia și Legacy joacă la 17.00. Următoarele meciuri sunt Gamer Legend cu Amcal, unde joacă Volt. După care o să avem Coi cu So, Derby Portugalia-Spania, ora 5. După care o să fie pauză, vedeți că o să fie pauză după de la 6.
o oră pentru că se extrag meciurile și așa și cum se termină prima serie de meciuri ne-am băgat direct la un meci la clan. Ne jucăm un meci la clan și după care continuăm cu a doua serie de meciuri. Și când mă gândesc că cu ceva timp ne bucuram de primul la major și acum ce mă avem 3 români, suntem bine rău de tot și ai. Suntem bine rău de tot. Cu 3 români la major. Ai văzut piesa lui Alexi? Da. Ne uităm la Amcal, frate, să mă întrebați dacă am cal. Am cal, ce să fac? Ai cal, am cal. Okay, we got a little stack of Rooney. Different elevations. Unde găsiți detalii despre concursul de pe TikTok? Pe Discord. Bă, concursul are o regulă simplă. TikTok-ul trebuie să fie postat de acum până la sfârșitul majorului, care, mă rog, până pe 3 aprilie am pus eu, că na, dacă pui, de exemplu, poate faci un TikTok, Caterin, că de la finala de la major, dau un exemplu. Se întâmplă ceva acolo, nu știu, habar n-am, îți vine vreo idee de vreun meme de acolo, ca să mai fie 2-3 zile în care, na, să stea TikTok-ul ăla pe internet, poate ajunge la oameni. Și concursul ăla, e doar trebuie să-mi dai tag în TikTok-ul respectiv, să fie cu mine din perioada majorului, atât, adică nu sunt reguli foarte mari. Și e pe Discord, îți pui acolo link-ul de la TikTok. Sau de la cont de TikTok, cum vrei tu. Și ideea e că persoana, o să văd care sunt cele mai bine editate de acolo și se contacteze oricum pe băieți. Deși dacă nu câștigați, oricum e posibil să lucrăm împreună pentru TikTok-uri. All good. Da, sau puteți să puneți JAXYYTV, să-mi dați tag pe TikTok, cum vreți. Rămân la merge, sperăm că o dată colegarea cu cursurile tale. Bă, deci JAXY Legion, în principiu, e 90% confirmat. Acum am mai avea nevoie de un sponsor, dar vedem, poate îl facem pe o zi sau poate scădem niște chestii și îl facem pe 2 zile. Am o idee super mișto pentru JAXY Legion. O să fie cu public în București, o să fie cu... Bă, chiar chat! Cum vă... Cam ce preț, deci nu vreau să vă zic că ce preț m-am gândit pentru bilete. Vreau să vă întreb așa cam cât ați dat, bă, dar sincer, nu de-alea dau, aș da 10 milioane, nu știu ce sume de-astea absurde. Gen, câți bani ați da pentru un bilet la un concurs cu echipe românești, cu public, cu scenă, cu tot ce trebuie în București? E sincer, pe 2 zile biletul, adică nu stai o zi să coste atâta, o zi să coste atâta. Dar gen, suma maximă, oricum nu o să fie foarte mult, adică nu vă gândiți că... There's going to be a tactical timeout called from Apex. Now, Mytha, I believe he just signed a contract extension over there with Apex until 2027? Oh, okay. Maybe that sounds like a long time. I want to fact check that actually. You fact check yourself while we get ourselves into. Bă, oricum o să vedeți, o să fie 2 tipuri de bilete. O să fie un bilet open și un bilet VIP care o să coste un pic mai mult și care o să vă dea și niște chestii extra. Dar o să fie multe chestii acolo, adică multe concursuri la eveniment. Nu o să fie doar meciurile, o să fie și standuri care să vă jucați separat de meciuri. O să fie multe chestii, chiar o să fie tare, abia aștept să vedeți cum o să iasă concursul. Dar aștept să fie totul confirmat ca să putem să anunțăm tot. A good job security. Yeah, good play, good play. Bloody hell. Oh. All right. Yeah, I like that. Using all the props to get the mollies in. Biletele oricum nu o să fie o sumă mare mult, biletele o să fie simbolice. Dar o să fie o sumă. Eram doar curios așa de... Degeaba fac sondaj, mă. Eu doar m-am pus o oi să ziceți suma că eram curios așa ca chestie, știi? Am văzut că majoritatea oamenilor au scris acolo 10-20 de lei, 50 de lei și câțiva s-au aruncat la niște sume mai mari. Eu am o idee așa de bilete, doar v-am întrebat de curiozitate, să vedem. La Cluj, când? Ultimul eveniment care s-a făcut la Cluj a avut 200 de oameni și a fost intrare gratuită. O să vedem dacă Bucureștiul distruge acest record de 200 de oameni. Eu sper, eu mi-aș dori dacă suntem 500 de oameni, mi se pare tare rău de tot și o să fie atmosferă și șmecheră rău de tot. Sper din tot sufletul să strângem mulți oameni. Oh, that could have been from Lux to Deluxe if he took them all down right there. That would have been quite the play. Nu, o să fie 2 zile de meciuri și cu concursuri în fiecare zi și cu premii destul de mari la concursurile alea. Pe lângă prize pool și concursul, adică pe lângă show meciuri, meciuri finalele, semifinale și o să dăm pe acolo, o să fie și premii pentru oamenii care vin acolo și o să fie side concursuri de-astea cu premii. Să vedem ce obținem. Now essentially grabbing the round winner right there, sending them packing. And it's interesting the way that Stiko chose to operate here. Like I said, I was more worried about Jacob because of the fast pathing up wood. And Stiko waited enough ticks in the molly that they thought it was clear that they looked away from his position. Ok. So the fact that they Vrei să pun scorul de aici, mă, chat?
decision-making Opper. Henny's on the other end of the spectrum. Like a little bit crazy, you know, at some point... Lăsăm scorul aici la Apex, că avem Apex majoritatea, nu? Trebuie să lăsăm scorul, că avem mulți Apex chat aici. And that kind of style always has its sort of ups and downs, and it's always been hard to kind of work Henny into a system that's going to be consistent and reliable. I think that's part of it as well. Let's see what he's got in this game. Fast pace towards middle. They're going to drop right down into the canals and head towards the B bomb site, but it's all a fake, and they pulled mid right into that. They got baited so hard. I really can't believe it. I got baited. Yeah, they not only open the email, they click on all the extensions, all the executables inside it, Jason. It's miserable. They're completely wrecked. Oh my lord. Oh, that's so sick. The double drop down, you hear it, you're like, oh my god, they're rushing the bomb site, let's go. And then there's 3 people waiting for you. Oh. We need that solid stake discovery sound like that. Băi, însă ăștia n-au pierdut de top pe un Anubis la care ne-am uitat noi. Nu era un meci în care era și Tibi pe Teamspeak, de i-au bătut unii, îi băteau la 0 și au încercat însă ăștia și au întors până pe la vreo 13-7, ceva de genul, de jucat doar Hades ăsta bine. Nu? Sau sunt eu nebun? Vinicius joacă la Imperial, da. Cu Donk era? Nu cred că era cu Donk. Maybe they will. Bă, chat, următoarele picuri pentru cine întreabă, o să puteți să le puneți următoarele picuri, da? Ca să mă gândesc. Cred că de miercuri seara până joi la ora 2 o să puteți să puneți. O să aveți un timp foarte scurt pentru următoarele picuri. A, invers, aveau ei 12-0 și s-a terminat 12-6? Ah, ok, ok. Everybody. Ents don't know that yet. It's true. Possibility still there. But they are playing like they might, so they're. Pare incredibil că au ajuns brazilieni ăștia, Henny, Phelps și Vini ăștia, iar la meci. Incredibil, mi se pare. Merită pasul dacă ai pierdut primul. Nu mai poți face diamond, dar poți face gold. Mie mi se pare că arată bine goldul, adică merită să încerci să tragi la gold, chiar dacă ai ratat prima etapă. Părerea mea. Acum, na. Să faci diamond e foarte greu, pentru că va trebui să nimerești 2 sferturi de finală, o semifinală și ne câștigă major și e greu. Chiar e greu să nimerești, dar you never know, man, you never know. Double nade, frumos. Ce faceți, băi, înți jucați perfect. Oh, oh, oh. L-au unit din nou la Falcons Bench. Nu e din nou la Falcons Bench. Au revenit jucătorii care au fost împrumutați de Falcons. Adică la Unix, Măhâlâi și băieții care au fost împrumutați nu s-au descurcat la echipele respective și au revenit, practic. Ei au fost oricând la Falcons, practic. Ei au fost mereu la Falcons. Doar că dacă, de exemplu, la acum găsești echipă, o să pleci iar. Dacă Falcons o să vrea să-l păstreze, o să-l păstreze. Dar dacă cineva probabil o să-i facă ofertă la probabil o să accepte oferta. Ei sunt sub contract și Măhâlâi și Boros și Lau. Ei sunt sub contract cu Falcons. Lau a fost la Bleed, nu s-a înțeles acolo, nu i-a mers treaba la Bleed, s-a întors la Falcons, înapoi bench. El e sub contract cu Falcons. Dar apare pe HLTV pentru că s-a, așa, adică au renunțat practic Bleed la el și s-a pus acolo pe HLTV, dar nu l-au luat Falcons, nu l-au cerut Falcons înapoi de la Bleed, adică nu luați Falcons, bă, Lau vină înapoi, nu știu ce, nu s-a înțeles Lau cu Bleed și atunci n-avea ce să mai rămână la ei, nu? So he had literally, I think, less than 48 hours to try to make a new team and like get all the players on board and everything. It's such a wild story. So the fact that it's worked is just to underscore. Și eu zic că o să le iau echipă, o să vedem. Cred că pariul lui Lau acum ar trebui să fie, sau golul lui Lau ar trebui să prindă Apple-ul. Dacă dai pe meciurile terminate, îți arată că poți lua suveniruri, dar stickerele nu sunt lansate. Păi și cum e suvenirul? Și dacă deschizi, cum îți pică? Sticker cu sticker? A luat cineva vreun suvenir de la meciul jucat? Să moară Geana, păi suvenir și nu ți-ar... What? Deci să trade povestea aia cu Lau la Falcons vomiți? Oh, welcome to streams. Deci înseamnă să te uiți mai mult la stream. Dacă te uiți 10-20 de minute, se pare că sunt retardate și cam de-alea eu sufăr și de-alea când mă mai enervez la câtă întrebare de asta de o aud de 100 de ori. Dar tu ai stat acum 20 de minute, ai auzit de 3 ori aceeași întrebare și deja îți vine să vomiți.
This is what I do every day, bro. Pur și simplu trebuie să setezi creierul, să nu te mai gândești că oamenii au mai răspuns. Că oamenii care întreabă de la sunt oameni care poate au intrat prima dată acum pe stream și au văzut pe hârătăvă pentru prima dată chestia aia. Trebuie să devii imun, frate. Vinny has to be very cautious thinking they have control of A main. Now you have Diha with a Molotov who gets control of Dark, and we saw Diha, in the previous ENCE lineup, he was a monster in this position with his impact coming out of Dark. Look at the setup. There's 4 people at this bomb site. Se duc ca însă. There's only one person at the A bomb site. They've pulled everyone over on Salut, the side. frate, mai pot face predicțiile? Da, dar nu mai poți să iei Diamond Coin, poți să iei doar Gold Coin. Sau poți să le faci fără să-ți iei pasul ăla, să vezi dacă ești șmecher, dar nu mai primești upgrade la coin. Bă, e greu, mă, să verifici informația, că n-au de unde să știe, mă, frate, că unde să verifici informația cu Lau, ești nebun? Unde? Să știi tu că e casat, n-ai de unde să știi, n-ai de unde să știi, degeaba zici. Să știi un pic exagerați dintre voi, pentru că voi urmăriți scena și vă aveți impresia că unde veri eu acum? Unde verific informația cu Lau? Dacă nu știu eu lucrurile și eu știu că l-am urmărit pe casat, că am vorbit cu Lau, că d-alea, da? Dacă să zicem că cineva nu urmărește, nu știe că casat e manager la Bleed, de unde să știe asta? Ca să patru pentru Pain? Come on, you Pain! To eliminate that push out of Dark, and it's 3-0. I think it's an important thing to note as well. We talked a lot about Henny and his impact. De bun, Ștefan Tomi, mersi de follow. Hai de băi cu 2500 de like-uri. Adică n-ai unde să verifici informația aia, degeaba zici. Și asta cu Simple, ok, dacă cauți ce vezi, că e împrumut la Falcons, o lună, că a luat o pauză și mai departe, n-ai de unde să știi alte chestii, adică e normal și să întrebi oamenii, că n-au de unde să știe, bă, frate, bă. Mulți clar întreabă și să se bage seama, dar e bine, un frate, lasă să se bage seama, să scrie aici pe chat, nu e problemă. Roce, că mai sunt în afară de Nexus, Hyper Spirit, Infinite, mai sunt, cred că, niște mixuri de-astea prin SEA. O să vedem acum la JAXYYYTV câte echipe se afișează, poate și fac și eu ăsta seară echipă, vom vedea. Intră pe joc și te la pichem acolo să vezi ce poți să iei cu tine deja, dar cu bani, dacă ai pasul mic. Păi eu am token, bro, deja, eu nu o să iau pe gratis, că am pasul mare, eu cu tot cu token. Apex 03, calmați-vă că e T-side de Vertigo. Calmați-vă un pic că e de tero harta pe Vertigo. Glaive and Kyler to try and recover the round. Glaive's got a headshot. They peek out from Temple. Kyler wasn't ready. I think he had utility in hand. He's taken down by Phelps as well. 3-1. Okay, there's a difference between when ENCE wins a round. Ai văzut că au grafituri cu echipele lor Copenhagen în 2024? Adică în spate pe pereți ăștia sunt grafituri cu echipele sau ce te referi? Get them fired up early on. That's absolutely what we need. Vorba vine pe gratis? Da, pana mea, mă refer că deja am dat banii și am token-ii și nu trebuie să mai dau bani extra cum ar veni, da? Mă rog, cu ea, teoretic, tu dacă iei suvenirurile alea, adică dacă ți iei pasul mare, tu oricum o să iei și profit, că alea nu o să mai existe la prețul ăsta niciodată și nici nu o să scadă sub prețul ăla, pentru că nimeni care cumpără suvenirul ăla nu o să-l vândă vreodată pe market sub prețul de 2,50 €, adică... A luat cineva vreun de la, mă, să deschidă un de la, sunt curios, dacă se văd stickerele pe arme, știi că tu când iei un suvenir de la și deschizi, îți se dă o armă cu stickere din meciul respectiv și dacă stickerele n-au apărut oficial și na, sunt doar în joc, în fișierele jocului, cum? 7-4, nu? Mamă. Brazil CS, băi. Se văd? Wow, deci nu poți să le deschizi, dar poți să le iei, wow, da. Dar sunt curios că dacă există acolo... Vinny wants to take back a little control and a little bit of information, but Goofy tucked into the corner is watching for it. Looks like Vinny wants to hard clear this. Oh, but these kills might take his attention away, and it will. Oh, he almost gets the double kill. Glaive and Kyler in a 2v2. And Henny getting that one. Suddenly it's 1 versus 2, but if Glaive can get this kill, he knows the other player is going to be very low on health. He's snuck in behind. Can he see him? Not quite yet. He needs that smoke to fade. 40 seconds. Backup is miles away still. Wow, uite-l pe Henny. How did he get out of the bomb site? Ce le faci, băi, Henny, băi? Bă, caralho, bă!
He found the perfect route to walk through the Chat, sunt braziliană suflet, calmați-vă un pic. Glaive was so close to discovering his position. If that was a Calmați-vă, quick chat, că trade, e simplu să te bucuri ca brazilienii. Glaive had a real chance at winning it. Good round E simplu, e simplu să te bucuri ca brazilienii, chat, e simplu. Trebuie să ai starter pack-ul de Brazil, trebuie să ai starter pack-ul de Brazil, Obrigado, Boa și Caralho. Trebuie să le zici și le zici pe asta la nesfârșit și sună bine, ești nebun. That is a strong defense and a good information push out of A main as well. Hence is knocked back down to pistols. Imperial with Direct live am pus o poză, ok, o să mă uit după meciul ăsta. 7-4 pain, nu? Shouldn't be too much of a threat. Maybe if they get a really strong opening to the bomb side, they get the bomb planted. But Asta e portugheză, da. Welcome to 2024, internet și cultură generală. Brazilienii vorbesc portugheză, nu există limba braziliană. Vorbesc portugheză, doar că este un dialect. Sunt câteva probabil cuvinte schimbate, dar este portugheză. Și există portugheza din Portugalia și portugheza din Brazilia. Dacă cauți în general să selectezi o limbă într-un joc sau așa, o să vezi că ai PT, adică Portugal și PT-BR, Portugal-Brazil, adică limba portugheză din Brazilia, cum ar veni. Am mai avut discuția asta și când am postat clipurile cu Neymar și v-am zis că vorbește portugheză și a zis, dar este din Brazilia, Jaxy. Și vă curgea din gură. Brazilienii vorbesc un dialect din portughez. Da, din portughez. Vamos! Gros un pic aici, oricum stați liniștiți. Dacă aveți la 3-0, o să tremurați un pic meciul ăsta, simt eu. Imperial ăștia sunt încă tare. He was really feeling it. I guess it doesn't matter too much, but you know, could have probably played it more safely. Yeah, he could have. A fost colonie, Brazilia a fost colonie portugheză. Cum mă, adite mai țara brazilienii au, care au mai țara aici de bună, i-au colonizat portughezii? Ziceți voi? Probabil nu știu, habar n-am. Exact cum este engleza britanică, engleza americană și engleza australiană. Corect, tot engleză e, dar diferă un pic, sunt niște cuvinte diferite, dar la bază da. Mamă, i-au luat de fraieri, ești nebun? Marfă aici, eu nu știam, chiar nu știam. Portugalia a colonizat multă lume, doar Brazilia. Cum i-au colonizat să morei? Trei băieți acolo, Ronaldo cu Arisma și cu Bruno Fernandes, s-au dus ei peste toți băieții acolo să ia pe Neymar, pe băieți. Incredibil, ești nebun. Incredibil. Incredibil să mor. Yeah, they might end up looking for it. We'll see if they're going to be aware. Moldovenii vorbesc limba română oficial. Dar tot așa e, o limbă română, adică ei probabil o învață by the book în Moldova, adică cum e în manuale, dar 100% în realitate au și ei, limba lor e modificată, au multe cuvinte diferite în Republica față de noi, zic de alea, loc de pepene, zic lubeniță și de-asta, în loc de cartofi barabule, au niște chestii pe care le modifică. Că vorbesc mulți rusă sau că așa, asta e altceva, că e foarte multă influență din Rusia acolo, dar oficial e limba română. Oficial în Constituția lor, ei vorbesc limba română. If it had, who knows? There would have been I think the Senti would have been able to swing in behind it. There could have been a bit of a collapse there in the middle. 40 seconds now instead, and they're making their way through Ents, trying to see if they can open up the map here. A lot of fights ahead of him, and he's going to be traded. It's Clave once again, coming in with the kill. Now Vinny, the only defender here at the bomb side. He sees the shadow and gets a bit of an advantage doing that. Good smoke behind him as well. That's going to give him some safety inside A main for the retake. Imperial's going to go for this. Clave's very low on HP. Henny's op is going to be hard to get involved in the action, but that smoke is buying a lot of time for Vinny, and now no way to step up. Ce smoke aici, le-a creat un pic de spațiu. Flash going deep inside of the bomb site. It's actually a great flashbang, but they just can't swing deep enough to find anyone behind the cake there. Bombs ticking away, and a headshot from Hades making things a lot worse. The ult finally put into play, but it might have been too late. Kyla salvează-mă, Henny, ce faci? Now it's just, I don't think there's any time for it here, Henny. Even if you wanted to, even if you find one more kill, you can't find. Vine și cabiner la Real Madrid, joacă Vini și azi la Imperial. Grande Vini, marfă golul lui Vini. Numărul 4 marfă. Da, cum e cu coinșia 3, mi-aleg eu ce meciuri de pe durata întreaga meciului, da. Să alegi ce meciuri, dar ideea este să alegi meciuri care s-au jucat pe hărți, cu colecții bune, gen, adică colecții care au skin-uri cu suveniri scumpe, părerea mea. Acum tu poți să alegi ce vrei. Poate m-ați dat fratelul, Doamne ajută, Vlad, te duci sau?
Doamne ajută, sper, Hegemon. Am înțeles că au pus aia la Sibiu bilete scumpe, ești nebun, 50 de lei bilet. Pe sărăchia asta din țara românească, ești nebun, mi se pare cam așa un pic. Eu acolo am dat câini pe câini. 50 de lei bilet în deplasare, mi se pare cam mult. Mai ales că deși costă să ajungi acolo dacă nu ești din zonă. Da, mă rog. Ce hărți au suveniruri bune? Bă, pana mea, cel mai bine mi se par Mirajul cu... Nu mai știu, mai e unul, cu Ancient-ul parcă. Adică trebuie să căutați să luați Desert Hydra și... Da, și Ancient-ul cred că mai are. Mai are un M4 de ăla. Ancient Mirage, Anubis mi se pare că e deja are prea multe, mă. Anubis e în joc. Anubis are skin-uri frumoase, dar suvenirul e deja în joc și atunci cu suvenirul, colecția în sine e în joc și e foarte mult stoc de skin-uri respective. Adică gândiți-vă că Anubis asta e de la ultimul major, mi se pare, în joc, nu? Și poți să o iei la liber, poți să cumperi efectiv în continuu suvenirul ăla, să zic așa. Playing way back has nothing to do. He's got no teammates to help him, no utility to activate himself. Yeah, he's just listening in at this point, saying, "Yeah, the bomb side is slowly getting lost here." It's impressive. Să încerce ăștia. Și stil joacă Imperial, ăsta super diferiți. Și mi se jos sau cum pică? Nu spică nimic, frate, la major, nu spică nimic. Tokenurile... Îți iei tu suvenirul cu token, dacă nimerește tapele la pick game. Dar uitați-vă la short-uri, că am explicat exact cum e sistemul. They are running out of players. Goofy having himself a bit of a round here. 2 kills so far. Hasn't reloaded yet. Makes it a third one. And Henny, you miss a shot here. You're going to be dead. And he's trying to bait it in. Ce faci, Goofy, lui Henny? Îl bagi la balamuc. Yeah, Goofy's actually the savior of that round. That's a disadvantaged post plant for Ents. And the aggressive positions don't really yield them a whole lot. Just one kill coming through camera. The Heaven player got taken out for free. Și ai oferă și niciunul pe Steam. În general, skin-urile scumpe nu prea se vând pe Steam, decât dacă sunt oamenii foarte proști, pentru că Steam îți ia foarte mult comisiuni și lumea nu vrea să facă chestia asta. Adică dacă ai un skin de 1000 și ceva de euro, de ce vinzi pe Steam să pierzi 100-200 de euro la vânzare, înțelegi? Uite, hai să-ți fac un exemplu. Tu vrei să vinzi un item pe market, da? Uite, să zicem, eu am scos cuțitele astea, da? Să zicem că vreau să vând cuțitele astea două. Mă rog, mai au hold până pe 18. Dar dacă eu vreau să vând cuțitul ăsta cu 1300 de euro, eu pierd 170 de euro, știi? Și ai oferul ăsta, dacă e scump, la 1000 de euro, pierzi 130 de euro. Ce faci? Îl vinzi pe market pentru așa? N-are sens, adică pierzi foarte mult. E o taxă foarte mare. Dacă eu am făcut pick-up-uri la liber, dar nu am activat PS-ul la timp, mai iau măcar o chestie de la task sau nu iau nimic? Nu, e nimic. Adică poți să iei următoarele etape, dar etapa asta s-a dus, nu mai ai ce să faci cu ea. Adică nu ți se face upgrade la coin după etapa asta. Nu, e ce, e enorm. Deci unde e mai bine să le vinzi? Faci trade cu oamenii, le schimbi pe site-uri de trade, buff, ai multe opțiuni. Poți să le vinzi pe bani cash, ai link în descriere, să scoți banii pe card sau pe PayPal, să ajungă în contul bancar banii. Dar atenție mare, dacă vinde skin-uri de foarte mulți bani, să plece și declarația la ANAF, să nu vă bată ANAF-ul după la ușă. Că asta intră în aceeași categorie, na, sunt venituri. Cumva ele consideră cam pe acolo cu cripto, deci dacă vindeți de foarte mulți bani, aveți grijă să vă faceți declarația. Bă, nu trebuie să vă faceți niciodată declarația la ANAF, stați, știți că oricum o să vină la un moment dat ANAF să vă ia banii, deci e doar o chestie de timp. Așa am zis și eu, nu fac, frate, ce ai, ești nebun, vine pe mine vreodată, cine nu știe unde stau ANAF. Și când au venit cu un Excel de la pe 4 coloane cu toți banii pe care am făcut în viața mea și cu toate donații, orice sumă de bani pe care am primit sau trimis-o vreodată de pe un cont pe numele meu, am zis, ok, poate mergea să plătesc și alunat în fiecare an. Nu au fost ce nu știu să n-am făcut, au fost niște oameni super ok, chiar unexpected, deci s-au convertat super frumos, mi-au explicat o grămadă de chestii, m-au înțeles cu multe lucruri, chiar să mor, unexpected. Dar cred că am avut și eu noroc așa că am dat de niște inspectori ok. Că puteam să pic la niște bătrâni de ăștia de... Nu te înțelegeai cu ei. Dacă vine de vreo 5.000 de lei, skin-ul trebuie declarat. Bă, cred că trebuie să declară și alt venit din ce știu. Acum nu știu exact de la ce sumă se declară sau așa, dar...
Timeout called by Ents to talk things over for these final 3 rounds of the opening half. Gives 9-7, haide Apex. Se întorc mă pe Tero pe Vertigo, o să vedeți, o să întoarcă. Cred că e bat close Apex, dar cred că e bat, că pe Tero e mai ușor pe harta asta. Mai merită să activezi pasul? Păi poți să faci gold, eu zic că merită să faci gold. Gold mi se pare ok de făcut. Părerea mea, goldul mi se pare good. Părerea mea. Bit of a different feeling at the moment. And to be honest, again, I think just more evidence uite, 600 de lei probabil. Deci dacă faci 600 de lei, poți să da, ar trebui să-i declar. Cam cât timp de bani de pe shadow? Păi depinde de 2-3 zile lucrătoare ar trebui transferul bancar. To get them into the point where they're kind of playing blind on the CT side, really exploiting the T side advantage on Anubis. It has been a great game called from Glaive so far. It's worked. I'm seeing an orb that's been put into play. Vinny, the one to pick that one up, they cannot afford the AWP like you pointed out, so we're getting denied that. And it's so strong, the AUG, in the position that Vinny has it in at the moment. And remember, he's been exploited a couple of times when Imperial has run out of utility by no fault of his own. Just tactically, he's always been put in disadvantages, so trying to use the AUG to even that up. And oh man, No Way is lucky to be alive. Phelps eats the bullet for him, and No Way gets a response, but he's brought very low, 14 HP. And you just know Diha's got to be thirsty to find that kill. Yeah, I was wondering if he was going to try and swing for it. Senti in there in the middle, he's going to get found right away. It's a disaster. They needed that kill to go the other way to even still be in the round. Now, 4 versus 3 with No Way practically being dead already, bleeding out on the B-bomb side. This is starting to look very, very tricky. Yeah, and I think Diha's just kind of got freedom in this round, in this position. It's just, you're playing for yourself. Glaive calling for the other 3 of them. And Diha's allowed to pick and choose his moment from Dark with this MAC-10 when he feels like it's possible. He's getting real close now. A bullet will do it. It's a jump up. Salut. He will find the kill. He goes down, but it doesn't really matter. He's found 50%. Poți schimba tokenul după fiecare meci. O să-ți apară meciurile și o să poți să schimbi. Gata, am revenit, sorry. Bine că l-am provocat la fantasy, bine rău de tot. Bomb being planted and Henny once again in an impossible retake. Și dacă vinzi pe Facebook și Dan, contează unde vinzi, n-are legătură, bro. E vorba de veniturile tale în afara salariului. Salariul e impozitat, orice venit faci. Na, acum nu impozitezi banii dacă îți dă un tovarăș de-al tău și pe care îl cunoști tu niște bani și așa nu ți se impozitează ea, dar dacă tu vinzi, atenție, ca să știți că am învățat și chestia asta, dacă tu îți vinzi ceva din casă, un bun de-al tău, nu știu, vrei să-ți vinzi televizorul, l-ai luat și după 2 ani îl vinzi să-ți iei altul sau ceva, dacă tu îți vinzi televizorul, se consideră vânzare de bun propriu și ăla nu se impozitează, adică dacă vă vindeți chestii din casă sau așa, nu se, eu am vândut niște periferici, am mai vândut, dar erau bunurile mele, știi? N-am vândut 50 de mouse ca să se ia că, domne, fac business sau ceva. Am vândut câteva, am vândut 2-3 mousepad-uri ce am mai avut prin casă, vă dați seama, de-a lungul timpului. Adică dacă vinzi, de exemplu, pe Facebook, dar tu, nu știu, ai o chestie prin casă și vrei să o vinzi, aia nu se impozitează, nu trebuie să faci nimic. Indiferent de sumă, că e vânzare de bun propriu și nu se impozitează. Sau bani de la prieteni sau așa, aia nu sunt impozitabil la fel. La donații, la fel, nici donațiile nu se impozitează. Pariurile sunt impozitate înainte să le tragi banii, deci n-ai treabă cu ele. N-am văzut lotul României, n-am văzut. Kyler's going to be forced back as well. Hades is still here with the op. Someone strays a little bit too far. Well, I guess you could say they strayed. They were forced into it, weren't they, with the Molotov? Păi și skin-ul e un bun propriu? Păi da, dar dacă l-ai cumpărat, e, dar dacă ți-a picat, nu prea e, nu știu cum se ia, cumva, că e o zonă mai așa. Hai că nu știu cum te duci și te demonstrezi la ANAF că e bun propriu, ăsta multă bafă. Senti with a lot of damage. Look at it, almost dead. And Diha, he's missed the timing, and that's going to get him killed. Unbelievable. Imperial have no business getting into this round. Give all the credit over to No Way. 2 1Ds. So spectacular. And Is it your pain? They're just that round.
more than any other round where Că they bagă tactically meci played runda the asta map, pe where they've thrown Imperial, in some sincer. trickery, moved across the map. This time they just try and bash their head against the wall till it breaks, but the wall holds strong. I think Hades just has to save this. He has no HP, no time. Yeah, I think the double peek from Dark was, I mean, if they just pick one there, Henny just dies, and at least they can get the round back. But yeah, the team damage helped Henny out a lot in that situation. It really did, and it just added a lot of chaos to the round that wasn't really necessary. So. Da, cred că da, general itemele și sunt considerate cumva cam cripte, adică e vorba de profit de alte chestii. Practic profitul se impostează, da. And those are all advantage fights for Ents. Swinging with the AK-47 against pistols and just the deagle hits some. Voi faceți ce vreți, doar v-am zis niște chestii, nu mă luați acum să stăm să discutăm, că nu sunt eu, n-am să vă zic cum se interpretează fiecare chestie asta, că n-am de unde să știu, adică lucrurile astea realizați, nu? Adică că voi sunteți români și luați fiecare chestie și o întoarceți în favoarea voastră, probabil puteți să aveți discuția asta și cu băieții aia când o să vă ia la un moment dat. Dacă o să o ia, poate nu o să vă ia, că nu o să se uite la fiecare sumă de asta mai mică, vă dați seama, o să ia gen persoanele care probabil de la care au de la mulți bani din taxe și chestii, nu neapărat dacă ai vândut un skin 2-3 sau ceva, dar maybe not in a great position, but they're going to be in a fine position to try and win the map. Nice little flick there. Popa Disebi, bine ai revenit, a doua lună. Don't get to see that fight too often, and he pushes through. That's what I mean when I say that he's one of the more entertaining players to watch. I mean, it's a bit crazy. It cost him everything in this round, but you have to respect it. Might have been a little bit too much, but it was there. The possibility was there. When this smoke fades, all decency. Flames already kind of walked through, really tested it. He's got a double. And they'll recover the loss of Hades with 2 kills in mid. And now, once again, Vinny's just like, can I just get an execute or something? He's had to play so many rounds with his teammates falling around him, and once again, he's just got no good plays to make. Da, nici eu nu înțeleg de ce nu l-a pământriță. Such a lot to be said for the story of this Ents team. We already went over a couple of these things. Diha finding the last one there with a great flash assist. 11 Pain, nu are ceva Apex la 3-0. Las mântru să mă se impostează la 10%. Dar nu e la NAF. În general așa e legea, să se impostează 10% din profitul tău pe anumite chestii. Am scos $2000 pe nou pe skin pe ăla cu 6-7 ani când mergea bani cu Tedu și încă nu te-a luat. Probabil nu te-a luat, dar când o să ajungi la un moment dat să faci mai mulți bani, o să te ia 100%. Nu cred că, adică n-am auzit pe nimeni să fie luat la sume mici în general, adică depinde și ce proiect au, depinde pe ce zonă de asta din online se focusează, depinde de... Acum ultima oară gen pe mine m-au luat pentru că a început, a fost valul ăla cu TikTok-ul și îți dai seama, TikTokerii nu-i plătea nimeni niciunul taxe și când au luat TikTokerii au luat pe toți din online. He's done a great job. I mean, obviously we've touched on his calling in that half. It was fantastic, but also, I mean, kind of, you know, he's leading the pack as well. He's kind of the guy going in first and leading the way and being like, this is what I'm calling, this is what I'm doing, and I'm da, plus că oricum 10% e super decent, ești nebun. Gândiți-vă că lui Acor, din banii pe care a făcut la Major, i-a luat 40%, mi se pare, în Danemarca statul sau ceva de genul, sau 50%. Vă dați seama să faci 200.000 de euro, să-ți iau 100.000 de euro statul doar că stai în țara respectivă? Credeți că n-a dat banii Acor? I-a dat, nu? First contact looks to be these dualies on Goofy. He's got no backup, it's just him. Hades can swing from the bomb site, but he's exposed. Dar la noi taxele sunt chiar ok, sincer. Adică dacă compar cu alte țări, chiar sunt ok. If it takes a while to get the first kill, you're just going to get absolutely swung upon. We'll see. They're trying to bait a shift in this defense. They're trying to bait someone to peek. It's just Vinny committed. That's a nice kill. That might force Goofy to consider. It takes a little bit too long. Oricum și aici e groasă dacă... Atenție, mă. Nice little flick there, Hades. You need another headshot or it's going to be too late. Și aici e groasă, oricum stați liniștiți. No way we'll take him out. So the bomb is going to get planted and it'll be Glaive. Technically it could be one, but da, la noi într-adevăr taxele la salarii sunt mari. Corect. Foarte mari taxele la salarii, dar restul sunt mici, într-adevăr. Even if he wins the first one, any extended fight after the fact is going to be near impossible. Nice pistol. Both teams picking up the T-side pistol round. But Imperial can get back to their winning ways. Da, o impozite mari danezii, da. Dacă vrei să-ți cumperi mașină în Danemarca, trebuie să plătești 150% taxe din suma mașinii. Da, am văzut că acolo toți în Danemarca au mașini de alea cu motor 08, 09, 10. Nu există. Dacă ai ceva mai așa, deja ori ai prea mulți bani și ai să faci cu ei.
Da, din nou, works, nu știu, cumva e bine și nu e bine. Mamă, pain, ești nebun. Vai de capul meu. Where would you do a flash peek here? Ce că joacă, toți au in-ear-uri, căștile mari sunt doar pentru antifonare. Sunetul din joc, ei îl aud pe căști in-ear. Căști in-ear de gaming, de la, na, fiecare de la, ori de la sponsor, ce e confortabil. In-ear-urile sunt subiective, adică depinde cum îți place ție să se audă sunetul la o cască in-ear și contează foarte mult și forma pe care o are casca respectivă, pentru că poate sunt niște in-ear, adică cam toate in-ear-urile se aud acolo. Gândiți-vă că sunt niște căști mici, mare diferența n-are ce să fie, adică ce poți să pui în căștile astea să se audă unele mult mai bine și altele se audă petardă. Clar, calitatea speaker-ului contează cum e făcut acolo, dar totuși e un difuzor mic. Ideea e că sunt unele care stau bine în ureche, altele nu stau bine în ureche, în funcție de ce formă ai tu la ureche. Și atunci la in-ear-ul, dacă vreți să vă luați in-ear-ul pentru concursul sau în general, trebuie să le testați să vedeți cum vă stau în ureche. Asta e mai important, că se aud bine și unele de 30 de lei și unele de 5 milioane. De ce că ăștia au jucătorii pe coach? Păi tot pe in-ear-ul. Pe in-ear aud orice sunet. Totul aud din in-ear-uri. Căștile mari sunt doar pentru antifonare și pentru microfon, atât. Jocul, muzica, manelele, orice se aud pe căștile mici la concursuri. Banul cu un euro am pus-o la 30 păreri. Bă, mi se pare că va păcăli blastul la mulți cu SO, sincer. Nu știu ce să zic, poate să fie, mi-e greu să cred că se duc SO la 30, adică nu e imposibil, dar nu știu ce să zic. Mi se pare că cumva a ridicat așa super un SO ăștia, ca și cu mamă, în condițiile în care ei au fost 0-2 la Major, adică eu cred că o să califice SO, dar nu îi văd făcând 3-0. Nu-i văd, nu știu, părerea mea. Mi se pare că au făcut overperformance cumva la blastul ăla, mai ales că a fost online și online e altceva. Nu se compară cu LAN-ul. Părerea mea, nu știu. Cum arată Royal Arena, nu știu, vom vedea. Dar cred că avem idee cum o să arate, cum arată Royal Arena în general, dar nu știu cum arată amenajată de PGL. Dar și-au luat mult timp înainte, adică gândiți-vă că noi avem major de duminică până duminică, după care luni, marți, miercuri pauză și după care joi sferturi, vineri sferturi, sâmbătă semifinale, duminică finală. Deci ei au practic 3 zile să se mute de aici până la arena. Deci cumva și-au luat o marge de asta de eroare, să fie ca lumea, adică să facă bine în arena. Deci ai vrea să folosești in-ear, deci nu ai vrea sonul tot de la căștile mari, pentru că este foarte mare gălăgie, puiul meu. N-ai cum să auzi cu căștile alea mari, înțelegi? Tu trebuie să te gândești acolo că sunt 40 de echipe care se joacă la diferență de... E masa lor, e un panou și mai sunt altele. Toți țipă, toți vorbesc, toți dau info, mai sunt cameramanii care vorbesc, mai sunt chesteri, adică e o gălăgie acolo mare. Că nu se aude gălăgia, nu se aud ca un microfoane bune, dar n-ai cum să folosești căștile, că nu ești acasă la tine în cameră, nu joacă fiecare de alea de acasă. Ați văzut că a fost ultimul blast online, n-aveau căștile lor de acasă fiecare, n-aveau două perechi de căști, că jucau din dormitor, n-ai nevoie. Și eu am o singură pereche de căști de acasă, mă rog, și microfonul ăsta, că na. Dar la concurs n-ai cum să nu folosești căștile alea. Oricum nu sunt confortabile căștile alea mari. Nu sunt confortabile deloc, adică mie nu n-aș putea să stau cu ele. Te presează pe cap, te fac, știi cum? Flathead direct, ești nebun. Dar antifonează mondial, ai pus pe cap, nu mai auzi nimic. Mai ai și in-ear-urile alea, ce le faceți, bă, Imperial? Yeah, and Hades, they know there's only a couple of places he could play from. They burned or smoked every other part of the site out. Now he's still gonna get a kill somehow. Tries to go for the flick, but he gets swung upon by Phelps instead. Ce faceți, băieți, bă? I think that's the round. Yeah, Imperial had so much runway. Look at how they're gonna go for this. They're gonna go for this. They're challenging from camera. Glaive is very committed. They're boxed in from behind as well. Good kill from Glaive, but Decent is gonna come in and ruin everything. First kill is his. Second kill is even easier. Ce lărg faci, Decent? And Dia, you might just want to grab Hades up and run. Surely, yes. No kit. Da, domn, căștile astea. Bă, nu sunt confortabile căștile. O să vedeți dacă... Uite, la JAXY League o să fie căștile astea, de exemplu. Cum au fost la KFC Arena și la ultimul eveniment dinainte, la ISF, de exemplu. Și o să vedeți dacă veniți acolo la eveniment, că na, o să, dacă vrea cineva să testeze gen căștile să așa, o să vi le puneți pe cap, dar nu sunt confortabile în niciun fel. Doar că e o soluție ca să nu se audă de la unii la alții și să te poți concentra pe joc. Na, că o să joace și pe scenă și acolo cu public ai nevoie și mai mult de ele. Din nou, n-ai nevoie de căștile astea, de-aia încerc să evit multe întrebări, dar sunt niște băieți care spamează. Căștile astea sunt soluții profesionale pentru competiții de e-sports, nu sunt căști pentru daily use. Primul, nu merită să dai 1600 de euro pentru asta, să stai cu ele acasă, când orice cască de la 100 de euro în sus e suficientă și pentru casual și pentru pro și pentru tot ce vrei, n-ai nevoie.
Acasă poți să și cu in-ear și cu microfon de la The Birou. Early days on defense for ENCE, not looking great. E ok, bine, dacă setat bine. Ideal ar fi să ai niște căști, tu să ai microfonul aproape de gură, se aude bine, dar... Se aud bine, se aude sunetul bine și pe ele, adică nu mă înțelegeți greșit. Ele au antifonare, dar au și sunet ok, doar că te ajută mai mult să ai un sunet mai ok pe in-ear, mai curat să zic așa. Dar se aude bine și pe... Uite, Raga mi se pare când am mișcat la KFC, el s-a jucat cu sunetul direct din ele. Mi se pare că se aude un pic ciudat, nu știu. They don't have to check a lot of places. Once they take the first fight, they kind of realize okay, you can only be in like 1 or 2 places. And it could have gone differently. Remember, that was a glass cannon off with no utility. Ooh, Hades. I thought maybe he could have doubled that up. But if Hades has utility with that AWP, he can potentially smoke the Molotov, right? He can put it inside the bomb so he can still play that position. Nu e, eu mă jucam la Pro. Deci eu când ne jucam la Nexus, Bia avea niște căști de pe la 1.6, niște in-ear-uri sau de la începutul CSGO-ului, de la Razer ceva avea. Și eu aveam niște unele de pe EMAG la 30 de lei. M-am jucat cu ele, se auzea bine, n-aveam treabă, adică nu te gândi că oricum nu auzi prea mult, adică auzi suficient la LAN, se și vorbește mult, se și țipă, se și alea, adică e show oricum acolo, e alt vibe, e alt... Nu te gândi că auzi ca atunci când te joci acasă. Eu de-aia, mă rog, înțeleg că mă ajută de 96%, 97% dintre jucători nu sunt neapărat interesați de mine jucători pro. Dar de-aia nu contează de mult sunetul când te joci. Că important e să anunți că din comunicare îți dai seama unde sunt toți pe hartă și oricum sunetul de ce trebuie auzit. Dar detaliile astea la LAN nu o să le auzi niciodată, că a scăpat unul nade sau așa, doar dacă e full liniște și nu vorbește nimeni, dar mereu o să vorbească cineva la LAN, o să zică, bă, țin acolo, vezi acolo, vezi aia. Nu te gândi că îi aud toate sunetele, că de-aia ați dus și voi cum era la Major de dată la raj de pe munte și l-au omorât pe electronic, cu mice twist. De n-a auzit electronic nimic, că nu se aude uneori, adică și W dacă dau, dacă care utilitățile alea n-auzi nimic. Am pus pe Inch Imperial la 0-3 armorul brazilienii, never bet against Brazilians. Eu am pus extatic, nici măcar pe Legacy nu i-am pus, că și ea Legacy mi se pare că o să fie vreo la surpriză așa. E GG la 3-0, nu e gata meci. Dacă iau o rundă, sunt bine. N-au așa mulți bani Imperial ăștia, au 2 runde în spate, să zici. O runde forțate, da? Nu e... Wow. E, vedeți? Nu e gata meci. He got the call and he knew that he was maybe a little bit tagged up and he just went for it. Da, a bătut Pain. So bold again. Really entertaining play to watch, but there is a world in which that backfires and the Cine a avut Apex la 3-0 unlock. Ce cu tips veni recomand? Ancient și Mirage. Sau, da, Ancient și Mirage. Da, oricum calmați-vă, nu trebuie să-l luați acum aici de bun. Sau dacă l luați acum să le deschideți oricum, baftă, dar dacă l luați ca investiție, sfatul meu ar fi să așteptați Major-ul, că poate după Major aflăm și ce hartă se scoate, știi? Adică eu aș aștepta să vedem statisticile după Major, să vedem ce hartă s-a jucat cel mai puțin și aș lua de pe harta care s-a jucat cel mai puțin. Pentru că dacă se scoate harta aia, e posibil să crească. Uite, alea de pe DAS 2, de exemplu, de la Rio, deja s-au făcut spre 5 euro. Și erau 2,50 €, adică în 2 ani de zile s-au dublat și atunci, na. Adică părerea mea, știi? Nu știu cum văd eu lucrurile. Deci cu ce hartă înlocuiesc? Păi lucrează la train, se reface tot cache-ul, Tuscanul e aproape pregătit teoretic, că l-au refăcut și pe ăla și apărea și Tuscanes 2 parcă, adică ar putea să bage hărți, au hărți pe care poate să le bage. Nu e problemă, că au cumpărat Tuscanul mi se pare și n-ar fi exclus să se bage. Și plastic, parcă e și pe tema asta de hartă de asta mai cu apă, mai cu o culoare frumoasă pe de asta, deci... DAS 2 Antwerp e 10 euro, da, aia zic, adică DAS 2 fiind o colecție bună, care e acaul de cocalare la Gold Arabesc, e o colecție foarte bună și merge gen. Merge încercat. I think too, like Hades sees the utility. Te-a postat Andrei deja primul TikTok. Just comes out. I have like maybe a second to make this play. I'm going for it. Nu am schimb mei cocalare, am zis că e aca de cocalare. Îmi place ca ăla super mult. Dar îmi plăcea mai mult înainte, era mai Caterinca înainte, acum nu mai așa foc parcă.
Iată, am scos fantasy-ul din descriere. În momentul în care o să putem face fantasy-ul la următoarea echipă, la următoarea fază, o să-l punem iar în descriere, da? Următoarea fază începe joi, deci la joi ar trebui teoretic să putem face următorul fantasy, bine? Acum vom vedea ce se va întâmpla. Bomb is quite far away, so they're going to find that immediately, but tactically this is a huge position for ENCE to be in. La minut sunt pe JK, o să mă uit după meciul ăsta să vedem ce s-a întâmplat. Also, chat, nu uitați de giveaway zilnic din descriere, da? L-aveți acolo în descriere. O pereche de monuți de 77 de dolari, s-au înscris 20 de persoane. Aveți șanse foarte mari la giveaway zilnic, sunt foarte puține persoane înscrise. Nu, ei acum joacă pentru un loc la Elimination Stage. Și la Elimination Stage o să joace pentru locul pe scenă. Aveți în counter acolo foarte simplu explicat, dacă vedeți fazele cum sunt. Dar o să vă mai explic o dată dacă nu... Nu, dar o să intre oriunde acum și A și B. They don't know what do you do here? 24 seconds? Yeah, they're gonna follow it right back up. They don't know what's going on over at the A bomb site. They haven't been there. Goofy's doing a great job. Hades is close by as well, but he's shifting back towards middle just in case. Timing is everything. That's actually an ace. He got all 5 kills in the round. The timing could not have been better. Goofy able to save ENCE. Hai că vă arăt după asta, vă mai explic o dată cum e sistemul cu fazele după meciul ăsta, bine? The tension of Diha and Goofy playing in dark as well. Good kill here. Vinny's even aware of the possibility. But this is all Diha's distraction. După meciul ăsta joacă Gamer Legion cu Amcal și după Gamer Legion cu Amcal, unde joacă primul român Volt, după l-avem pe Adames, al doilea român de la Major, și după meciul lui Adames o să avem pauză o oră și nici pe un meci la clan, bine? Uitați-vă și cați meciul la clan să intrați în tombolă cu monitor. Don't forget that. Ce le faci, Felpao? Phelps, acest copil teribil al CS-ului brazilian. Ce cal ai Jax, din suflet, nu m-am putut abține. Am cal, frate, am cal. Am cal 600 dacă înțelegi subtilitatea acestei replici. Crezi că o să se bage fantasy cu o zi, două? Nu știu când se bagă următorul fantasy. Cred că următorul fantasy se bagă înainte să... Adică când se află echipele, cred. Adică pentru Elimination Stage, adică următoarea fază, o să se bage cum ar veni după ce se află toate echipele de aici, că trebuie să fie toți jucătorii. Deci cel mai probabil o să apară miercuri seara și o să fie înscriere super scurtă la fantasy-ul ăla. Eu cred că cei mai mulți o să fim la fantasy-ul final ăla cu sferturile. Deci la Yag Live o să mă uit, da. Era în schedule, da, da. Ce scriu pe gât la el, Monica? Ce apă cu întuneric, bei, frate. Don't have to overcomplicate it if you're on the Imperial side here. It's not strictly speaking required, especially we got openings like that. The only bummer about it is only the 2 kills. You don't dig into the economy a whole lot for ENCE. Ia câteva ținele, ia câteva deschide-le dacă vrei să nu. Nu e ca și cum... Nu e ca și cum e garantat că poți deschizi alea să schizi un sticker de 3 cenți. O să le ții 2-3 ani și să se dubleze în preț. Acum tu știi ce vrei să faci, nu e ca și cum ai îmbogățit orice ar fi. Adică te îmbogățești doar dacă explică ceva grav, de vreo 1000 și ceva și... Atenție mare la Imperial, atenție mare rău de tot. Mamă, îi abuzează pe ăștia la B aici. Adică nu e... Nu știu. Garajul nostru reducere, ce-i cu ăla? Aveți coduri de reducere? Codurile de reducere apar constant. Bă, eu v-am spus, am cumpărat drepturile la ambele major-uri, adică ăsta și... care va fi și majorul din Shanghai, care va fi la anul. În decembrie anul ăsta majorul, dar calificările o să înceapă de prin octombrie, cam așa cred. Dacă vreți să susțineți canalul în orice fel, puteți să o faceți inclusiv folosind codurile de reducere, un story, un like, un comentariu pe chat, toate chestiile astea ajută mai mult sau mai puțin, adică o puteți face și într-un fel financiar și într-un mod gratuit,
câteva secunde rapide, să zic așa, adică un like durează jumătate de secundă, un story poate 3 secunde. You do you. Have a timeout and just be like, all right, guys, just hold the B bomb site better, right? Try not to die. Yeah. Yeah, that's I mean, I guess you can try and play further back, but obviously you give up. Da, la chinezi o să vedem cum o să fie live-urile. Cred că o să înceapă pe la 7, nu pe la 5 dimineața modă. Vedem. Ideea e că la chinezi o să avem calificările cum le-am avut la tot majorul ăsta, o să le avem, pana mea, la ore de Europa. RMR-urile o să fie la ore de Europa. Practic doar ultima fază de la major o să fie la orele astea, cum ar veni la orele. Dar și acolo, dacă e să înceapă la 7, practic primele 2-3 meciuri, că de la 10 încolo deja e multă lume trează, adică... Te pup, Alex, că bine ai revenit. Ța română. Dacă iau coinul acum, dar am pus pick-up-urile de înainte, nu. Primesc doar la următoarea fază. Yeah, you know, you've got them rattled, they're a little bit nervous. Also, if you don't make the call, calorii mănânci pe zi. You're like, god damn, like why are we should have had more players here. Glaive in the middle, am I in the middle? But he can't get the headshot. Good trade. It's worth it for the T side. They'll take this one. Phelps. Has he seen Goofy? If not, he might just see him in a second here. Oh, could be. Oh, hello. Free kill if he get the headshot. They saw the deep Molotov at the stairs, so they knew the potential was there, which is why Phelps was so heads up about it. Now, this is the real tricky one. With that trade in middle so quickly, Decency has gotten very far pushed up towards Temple, and he's been quiet this whole time. And this has to make DHB really consider the timing of it. Mamă, de se bagă din ea. Pull him back, and Decency makes his move. This is starting to come together very nicely for Imperial. Yeah, look at how they've wrapped their tentacles around the bomb site. Isla, though, it's a very important kill. Taking out of Phelps, it's a bit of a start, but they still have to worry about this potential backstab that's coming in. They're not worried enough. But they're not. Shot. Ce le faci, Decency? Taking down Glaive at the start of the round in the middle, and then wrapping around the bomb site again. They can't hold that beat. Nuke la Heroic. Bă, ne uităm la Game Legion, nu uităm la Heroic. Ne uităm la Game Legion, chat. Avem român la Game Legion, lasă Heroic. They knew there was the potential for that lurk, right? They knew the potential was there. Grad de face clan, adică ce grad? Grad au doar adminii și mine, nu cred că e vreun grad separat pe clan. It's so hard to find that out on your own. There's so many timings you have to ignore and miss. Bă, au bani în continuare, nu vă gândiți, au bani. Hades dă armă, Kyler dă 2 arme, să facem full buy, nu e gata meciul. Nu e gata meciul, calmați-vă. TikTok-ul trebuie să fie editat sau doar cu tine? Trebuie să fie cu mine acum, dacă vrei să-l editezi, fă cum ți se pare ție că ar putea să facă cele mai multe vizualizări. Poate să fie și o poză, gen, sau 2 poze, poate să fie edit, poate să fie cu subtitrări, poate să fie fără, nu e... Mi se pare că e totul de ce idee ai tu, nu contează neapărat. Brute force, a lot more quick pace to it. See what you get on that initial contact and emphasize that opening trade and play the round out from there. And kind of improvise in the mid-round as you go along with what's been provided. Dacă nu te lasă să le schimbi, adică dacă te lasă să le schimbi și nu rămân salvate, înseamnă că nu ți s-a pus locul la pick-em-ul. Dacă aveai unele puse înainte, da, dacă nu, înseamnă că le-ai pus prea târziu. Nu e gata. Uite, au bani și dacă pierd unda asta mai au bani odată, că au bonus 3400. Adică au bai aici și la 12 chiar au bai. Dacă îi omoară mulți acum și le iau rândul următoare, o să aibă bai prost Imperial și poate să forțeze overtime-ul. Degeaba ziceți, nu e chiar așa, o să vedeți. A, dacă ziceți voi că e gata că v-ați uitat la pariuri și așa vă dau haide oricum, ca idee, da. La ce bani acum nu înseamnă că e gata meciul niciodată. Ce faceți, băi, Imperial? Am venit Brazilian CS aici. Ca ceea ce faci și ce transmit ar trebui să primești suport financiar. Bro, eu primesc suport financiar. Am o grămadă de parteneri și de sponsori care mă ajută financiar. Partenerii ăștia, chiar dacă banii nu vin, să zic, direct de la comunitate, vin cumva indirect, pentru că eu n-aș avea partenerii ăștia dacă n-aș avea comunitatea asta frumoasă în spate. E ok. Înțelegi? Adică nu tot practic datorită oamenilor am și ce am aici, indiferent că donează într-un mod direct sau că mă ajută, nu știu, folosind un cod de reducere sau că sunt aici pe live și așa. Deci, înțelegi? Suportul financiar vine și într-un mod indirect. De-aia zic că și dacă dai un like, poate intră altcineva, poate dacă pui un story, poate mai intră un prieten. And so. Orice fel de chestie asta ajută. Am putea face 3000 de like-uri, zic eu. Go back there anyway.
site-urile de pariuri arată la fel scorul. Păi ar trebui să fie la fel pentru că ar trebui să fie 100% live aici. Pentru că se joacă pe LAN și nu mai contează. Nu mai e delay. Dar, de exemplu, la meciurile online e 4 minute delay pe online și de-aia. Care mai e codul pentru MYPROTEIN? Îl găsiți pe ecran, uite, cod JAXY, uite, apare fix acum pe ecran. Toate codurile de reducere sunt pe ecran în rotație. Oh. Ce le faceți nouă? Ce le faci, băi, nouă? L-ați băgat la balamuc pe Goofy? Nu, casele de pariuri nu se setează de pe HLTV. Casele de pariuri au un feed separat față de ce primesc HLTV-ul ca idee. La Blast, de exemplu, fiind online, HLTV-ul era în același timp cu stream oficial. Casele de pariuri aveau 2 runde în față, pentru că erau 4 minute, era 4 minute delay. Pentru că pe online nu poți să pui 0 delay, că se uită jucătorii. Înțelegi? Adică n-ar face asta, dar gândește, ești online la un concurs, ai 0 delay pe stream, te uiți pe stream, nu? Sau am început recent să mă uit la tine și ca lumea rodă respecte, pup Robert, respect. Și mai ales Kendama, te pup. Dar una mea aprecizez și apreciez. Casele de pariuri au un feed special, 0 delay. Mă rog, o secundă, 2 delay și de pe ăla se bazează ei. Da, dar aici jucându-se LAN, sunt toată lumea în același timp. 5 în viață? Da. Nu prea e bine, dar uite, au bani, adică au bani și runda asta. Caral, bo! Oricum, dacă nimerim, dacă fac C9 și Eternal Fire 2-0 amândouă, e tank, că poate să mai fie, poate nu pică între ele și gen, cum ar veni să pice o surpriză de asta, să-i bat, ar fi tank, ești nebun, să iasă și C9 și Eternal Fire 3-0, bine rău de tot. Ar fi tank, dar e greu oricum, mă, ce aveți, e greu rău de tot. Adică dacă se întâmplă prea multe surprize, mie mi-e frică să nu pice extaticul Invision aia între ei. Așa și ar fi bine, că să măcar ți se una la 0-3, dacă ți se una la 0-3 și una la 3-0, deja ai 2 picuri și din alea 6 mai nimerești 3 și aia a plecat. A plecat. Au fost să pice la 2-0, Eternal Fire și Cloud9, e bine atunci, adică... Se ducă turcii și Cloud9, ar fi bine. Here on the CT side of Anubis, he's not done a fantastic job of holding off these hits or Ce molotov a dat Kyler ăsta, nu, că a dat molotov greșit. Sau? A, ba nu, odată ăștia molotov aproape și el a dat smoke și încă un molotov, cum ar veni. Da, uite. Molotov greșit, da. Chat, Gamer Legion e pe același stream cu Amcal sau e pe celălalt stream? Urmează Gamer Legion, urmează primul român la Major acum, care debutează. Dacă câștigă favoritele de acum și aici Imperial, Eternal Fire joacă cu Imperial și apoi cu Heroic. Mamă, ar fi nasol să piardă Eternal Fire cu Heroic, că pleacă 2 picuri dintr-un meci. V-am zis că nu e gata meciul ăsta. Nu merge codul la MYPROTEIN pentru UK? Ah, sorry. Dar parcă comandați cea de la MYPROTEIN de pe UK. Știu că la footshop merge în orice țară, pentru că footshop are magazin în toate țările din Europa. Și acolo puteți să, adică aveți 10% reducere și peste produsele reduse și peste produsele reduse în orice țară. Și în Belgia, și în Anglia, și în Franța, și în Italia, și în Spania, peste tot. Au cam toate țările din Europa magazin. Și fizic și online. Like that's it. Like it just was so many rounds where it just completely crumbled. It's really been exposed. Let's see what they've got. Final round, overtime or Imperial take a victory. Auzi, pe MYPROTEIN merge codul doar pe PC, pe telefonul merge? Auzi, ce bătă ăla. Acum nu. Au un San Marino. O către 3-0, doamnești. Haide, băi. V-am zis că nu e gata aici, nebun. În Danemarca merge codul unde? Decency's gonna walk up and put some pressure on Dark. But Imperial poised, they want to find a timing where the second player isn't here. The second player this time will be Hades with the AWP as well.
Mamă, i-au prins doi aici, bă. He's scrambling to get back into position. He wants to help out Kyler, who's in a little bit of trouble here. Failed the jump. Now has to be careful he doesn't get too flashed, and he will be. Ce le faci, Phelps? That's the entry they needed. Look at towards the high ground here. It's Hades to bring him down. Dar nu putea să-i tragă acolo. They want to get rid of Imperial and try and see if they can keep the battle going for a little while longer. Yeah, Ooh, this is awkward. Decency. This timing is everything. Diaz playing behind the pillar, not exposed quite yet. There it is. There's the kill. They're all coming back to dark. They're all coming back to this bomb site. Molotov, they're going to go right. Oh, no, they're not. Vinny, he thought he had the timing. He burns a lot. And Dia hears all those ticks of the Molotov. E overtime aici, ce aveți? E overtime. That's all you need at a bomb site that you've struggled to hold on to throughout this half. Mamă, totul de la picul ăla lui Phelps, ești nebun. And they really have. Na, aici dacă se ducea Vini, arunca meciul ce ai. Nu înțeleg ce nu face schimb Henny cu Vini aici. That smoke in B main is such a luxury. Means he can commit to holding this position instead. Again, he's got such a tight angle here. What do? They can't do anything. Dia on the quad kill, and that's how we get to overtime. That's beautiful. Overtime, man. It ends. They just barely hold on. This is by their fingernails. Mamă, heroic au început deja cu Invision. You get 12-10. Să spargă heroic ăștia, e bine, ești de bun, să spargă heroic ca să stăm pe spate, că Invision ăștia să facă 0-3. Deci am cal cu Game of Legends sau după meciul ăsta, ok. Poate să face la stream, am înțeles. And the truth is, right, if Dihad doesn't get especially that first kill, Phelps ăsta îl știa, dar nu putea să-l omoare pe acolo. În poziția asta, uite, va arăt pe radar cum. Phelps îl știa și îl vedea pe ăsta aici, îi vedea corpul. Dacă o lua pe jos, să-i facă pic de aici, de dedesubt, îl omorau ăștia de aici și trebuia să-i facă pic doar de pe partea asta și îl ținea polarul. Dacă îi trăgea Phelps ăla, pleca meciul acolo, îți dai seama, da, așa? It's a good start. Dihad taking down No Way. This is really what's been haunting their dreams for a while here, ends. They're trying to see if they can make it work. Goofy gets a headshot, and this is what they needed earlier. It slows it down. It makes it a lot more clunky for Imperial. Yeah, those last regula, ce se întâmplă, bă? And this time, it's like, okay, if you guys are going to try and brute force your way early on in these rounds through these choke points, we're going to have utility dump. We're going to dump Molotovs, we're going to dump smokes, jump nades, everything to make this uncomfortable for you coming through the smoke, and we're going to play tucked up right behind them. When you guys throw these flashbangs, when you guys try and come through the smoke, it's not going to be an angle way far away. We're going to be right up in your face, and they shut both the attempts down. Ai, bă, cu regula, bă! Vinny with a lurk smoke over at A. Phelps looking for a Canal's peak. And Henny obviously going for a kill. He's got the bomb in an AWP and he's got a pick. We introduced this whole game talking a fair bit about Henny. If he can win around like this with the AWP, then that would certainly reignite the conversation once again. But the grenades just making it very hard for him to find anything. Smokes and flashes, and it's buying more time than he has right now, 20 seconds. And Vinny's calling the A-bomb site's clear. He just got in, but there's no time to make that rotation over there. There's no time for Henny to get out. He's so locked in right now. Oh, that's devastating. You're right. Uite-l pe Vini ăsta aia. Vini s-a dus la pește, ești nebun aici. E la pește. Hai să punem heroic. Yeah, pressure on Imperial now. 3 in a row where their defense struggled previously. Now they've rattled a bunch off in a row, and Dihad this round having impact as well, holding on to Dark, or Goofy as well, sitting behind the smoke in B main. Both of them hold on to their respective choke points. And Imperial don't get those opening kills or trades. Still gotta say, getting killed by Goofy in any game is just, you know... Atacat producția aia înaltă. Voi. Producția mică și înaltă. Na. Păi lăsăm aici, mă, nu am pus heroic cu scorul pe ecran. Ne uităm la heroic după cât se... O să prindem probabil la ce se joacă aici. Prindem finalul de la heroic și până mutăm direct la Game of Legion. Producția aia înaltă, băi, frate, aici. Haide, Glaive, joacă bine că te-am pus parcă la... Parcă l-am pus la... A massive number of bodies headed in his direction. I've seen him on the minimap take that engagement against Decenty through the double doors a number of times through the second half, and I think he's just like, if you're going to take that fight, if you're going to slide in and expect it to be an M4, I'm just going to pick up an AWP and get an easy kill. Yeah. It's a very different experience if you're peeking that and your awareness is a little bit closer, you're expecting to take a fight at a certain range, and you just get completely deleted.
Hades here, Molotov down. It's a good little grenade, but there's Haide, nobody băi, there to really Imperial, capitalize băi. on it. Aș vrea să piardă Ens un meci, că ajută favoritele mele, Cloud9 și așa. Dacă pierde Ens un meci e bine, că după o să bată NCQ 3-1-3-2 și ar fi bine. Not for Phelps and Vinny, but they have no utility, so there's no flashbangs, no Molotovs to clear out Dark to give yourself an advantage in this fight. Decent grenade landing on Phelps. Whoa. See what Goofy could do. He's got some backup. Is he even going to need it at this stage? He almost got the double on his own. Hyla just has to get worried about that he's going to get shot from main. Otherwise, he should be good to get this next one. Diha gets a long-range fight, and it leaves Henny alone with 20 seconds. 1 versus 3, and they know exactly where his aveți mult sens la 3-0, mă! Should be ends winning the second round here. It's so hard to be super critical. Aveți mult sens la 3-0, măi, frate, măi? Dă și voi un like să facem 3000 de like-uri să facă Ens 3-0. Hai că să facă Ens 3-0 aici. Mă bag la balamut dacă fac Ens 3-0. But again, like it's so hard to be critical of that because at some point you feel like you can change things up. At some point you feel like enough is enough. We've won 5 rounds here. It's not that I've done it a lot, but you know, you rob the same casino like 2 or 3 times, you want to find a new one, Jason, right? Yeah, like, exactly. You're not gonna go back. You're gonna be like, yeah, you know, security is catching up to your tricks. Yeah. 5-1 Invision revin. Ultimul timeout aici. Hai mă, Imperial, prima rundă, voi, frate. Yeah, you think I've... What role would I play? Am I the driver? I feel like just like in you know, the burglar, just like in the Hobbit, like we need someone who's, you know, it's gonna be slightly like. She's Hobbit-like. Is that what you're getting at? Stai niște că pică Ens cu fresh și popușează brazilieni, nu știu ce să zic. Sper, ești bun. Sper să nu fie Ens ăștia killer-uri la brazilieni, sper, dar vedem. Soia sunt prea favorite pe Blast și mie mi se par, dar nu joacă rău oricum, dar nu cred că sunt, adică o să vedem ce se întâmplă. Poate o să joace bine, poate le-a dat blues Blast-ul, dar vedem. Yeah. And Ents is, I mean, Goofy's just like, I'm holding counter nades. I know it's coming. He's just ready. That is so funny. Stiha with the early headshot. The last away from Imperial. They're not finding it funny at all right now. They want to abuse this bomb site, but they're not being allowed to. The magic has disappeared. Wow, ce le faceți, Ens. Rounds in a row to start overtime with. And they're laughing on Vedeți acum, nu după ce erau să vă încingă brazilienii. Mare cioc brazilian să mor. I mean, especially for Glaive, the guy who I mentioned had said, I have to learn to trust my teammates a little bit. You had to have a lot of trust in those defenders eventually, and they've come out on top 3 in a row in overtime. And now you switch sides to the easier side of Anubis and the side where Glaive called a fantastic n-au intrat ca pe face, au intrat bine, dar a ratat la interviu de la jail. Ăla e primul. În execuție e făcută ca ăsta care face pica aici sau ăsta să facă frag. Dacă ăștia nu fac frag, e complicat. Sau mă rog, trebuie să... Deci au și citit bine ăștia, stat ascunși cu counter flash-uri, cu dalea. Că tu intri pe site și dacă ai primit flash... Dar în același timp și dacă intrau aia fără nimic, îi prindeau cu utilitățile în mână. Deci cumva, na, și Ens ăștia sunt buni. But I feel like he's been stuck there for a minute now. And remember the magic of this oricum mi se pare de momentum rău de tot. In the first half was presence and utility to force back any dark players, presence and utility in middle to force back the mid player. Deci Imperial prima rundă de arme și aia a văzut decent tipul ăsta. That's what allowed them to move around the map so effectively. Yeah, and then once Imperial got a little bit stressed, they started to rotate a lot, and then Clay was able to guess the right rotations more often than not. Good counter utility from the mid defender though, from Henny. Delaying the progress, he's got the up now, holding the angle. He's got second as well. Henny steps up to the plate and finds his impact. Scuze. Just that extra kill in the middle. You'd say maybe it's ill-advised, maybe it's dangerous. Nu știu acum mai scad primele impresi, că au crescut iar jucătorii. Au crescut iar jucătorii la CS2 și foarte mulți iar și acum nu știu ce să zic. Cred că skin-urile o să meargă un pic foarte puțin înspre sus. Sau o să scadă, dar puțin oricum. Pare o perioadă destul de stabilă marketul în perioada asta la Counter. El le face Vini. Eu mor și pe Osasuna și pe ăștia.
am glumit. Constantly falling around him and leaving him alone and isolated at the A bomb site. Well, this time with an off, Ce le faci, Henny? kill as well. Henny's going to clean it up. An AWP Cred mapă de full CT. house. Bă, s-a mai echipat un pic Anubisul, nu mai e așa rău, dar First round of their CT side in overtime. Aramiu. They need another 2 rounds like this. My God, that shot is so quick. Echoes of kind of highlights that we associate with Henny when we read his name on his roster. That's că în what we're overtime oricum expecting. That's what n-ai we want. prea contează This așa în project to overtime. really work Depinde out. cine 15-13 folosește now. utilitățile mai bine, cine... Moving into Atenție. the next round rather Nice, quickly. i-au dat flash mult ăsta aici sau? Henny tries to flex and Hades shuts him down. 5 on 4 for Ents. Oh, 5 on 4 for Glaive. bate în site, cred. Ooh, yeah, fire raining down from above as well. To be thrown out here from Kyla. This is just deja vu to the first half of regulation. Look what they've done. They got an opening kill. That's Henny who supports the A bomb site, and then he forced back all the defense, pulled a third player over towards B, and Vinny's like, I got nothing to do again. I'm just gonna chuck out utility and try and survive as long as possible. Atenție, 4 la 3. Trying to find a timing, maybe a little bit early. Ulu. And Vinny actually did get the kill in the meantime, so the bomb's gonna get planted here. But look at the quick retake; they're everywhere. This should be good. Hades, the last one left with the AWP against 4 players. He picks up one more shot and he's ready. He knows about that high ground position. This is where he's dangerous, but the smoke is the big thing to try and get rid of him. That is how you beat the AWP. Defusing inside, he's got the gun out, sneaking in front. He's got to know, and I don't think he can find it. He might have found the Atenție kill, mare but acest even meci then, care the nu round este was over. terminat. No way, just absolutely diffusing the entire situation. Yeah, you can see him put the finger up as well. One more is what he's saying. One more, a third round on this overtime, and they go to double și o OT. pereche de căști calitate buget pentru CS2. Bă, v-am mai spus și vă rog din suflet, nu mai scrieți buget fără să scrieți buget. În funcție de banii pe care îi face fiecare persoană de pe chatul ăsta, ceea ce eu nu am de unde să ghicesc. Fiecare are un buget. Pentru unul buget înseamnă 1-2 milioane, pentru altul 2-5 milioane, pentru altul 50 milioane, pentru unul buget înseamnă, cine știe aici de unde, depinde de ce. Numai astea cu buget. De buget e o chestie relativă în funcție de fiecare ban pe care îl face omul respectiv. Da? Dacă vreți vreo recomandare sau ceva, vă recomand să intrați pe Discord, să vă scrieți acolo bugetul și să primiți recomandări atât de la mine cât și de la comunitate. Dacă e loc și putem să facem recomandări pe live, deși dacă o să încep cu recomandările pe live, toată lumea o să sară în sus de la buget. Am și eu bugetul ăsta, am și eu astea și pe care vin băieții acum. Am și eu 17.900 ca cu 7.090, e bun? Sunt chestii pe care le putem face pe Discord. Se mai pot cumpăra pesurile, da, dar poți da pic doar la etapa următoare. Dar dacă nimerești poți face gold, ceea ce mi se pare good. Astea doi heroicul în Vision, am început chinezii, hă? Dacă i-am pe Ens la 3-1, 3-2 și ei fac 3-0, eu punct nu. And remember too, like frequently in the first half, when Ens got this position, the A defense got aggressive and tucked into A main, very, very deep. Vinny is there again. Ce le faci decent? I can't believe it. I thought for sure he was going to get traded. And if he had, it would have opened up this crunch towards the B bomb side. Există căști bune care să nu aibă piele? Există, dar nu recomand. Adică pielea antifunează foarte bine. Dacă ți-ai căști cu burete, e cam penal așa, nu știu. Adică e de casual în principiu. La orice gălăgie se aude orice. Ce le faceți, băi, imperi? Vamos, caralho! Boa! Boa! Vamos! Vamos! Caralho! Boa! Vamos! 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 Caralho! Vamos! Immediate translations. He's hyped up and I love it. Sou eu, caralho. Don't test my spot on the map. Ce le faceți, băi, Imperia? I love the attitude. That's exactly how you should be playing. Știu tot starter pack-ul de bucurie de brazilian. Am pack-ul instalat, înțelegeți? Și eu am zălat și recomand să spun 400 de lei sau să mai spun de GPRO Superlight. Ia Superlight, că găsești Superlight, cred că și în magazin la 400 de lei, nu 2, unul de, cred că îl găsești 100%, dacă nu îl găsești la Polix la 350 de lei dacă negociezi. Adică oricum aveți garanție, mi se pare, un an la producător, adică și dacă le iei sigilată pe OLX și după se întâmplă ceva în primul an și apelezi la Logitech la suport, tot o să te ajute cumva. Deci. L-aveam la Fantasy pe ID's Balance și mi-a dat replace automat pe Isaac, nu știu. N-am ce idee. Trebuia să-l punem pe acord, într-adevăr, dar... Na.
haven't really had many clean fights at Nu știu ce the să zic. Te simți bine? Da, frate, mă bucur ca brazilienii. Bă, căraliu, bă. Teams that are really good at just taking those fights. Oh, they actually use that smoke to move forward in. That's the one way we talked about earlier, and it's no way again. Remember right at the start of regulation they did this and it worked. Și joacă ăștia pe cantor, mă, frate. Oh, and you can see Deha looking for it, and then the smoke gets blown open, and the fight's actually in dark itself. Glaive finds an opening. That's decent to fall down. 4-on-4. Aici, că e în funcție de preț, auzi. Da, probabil n-aveai bani de acord sau cine știe. Mamă, doi au 10 viațe și nebun. Mamă, și vin B ăștia și știu, fii atent. Windows 10 sau 11, depinde de ce procesor ai. Dacă ai procesor nou, dacă ai procesor nou, mamă, felpau. Uite ce viață au ăștia, ești nebun. Dacă ai procesor nou, merită să-ți iei, gen, de la generația 12 în sus, merită Windows 11. Dacă nu, dacă ai PC vechi, Windows 10. Probably not, no. And remember the overtime rules a little bit different at the majors as well. Money can be an 6-3. Ce issue, fac pe chinezii aia? Revin chinezii, Linvision. Deci dacă îi bat Linvision pe Heroic, so Henny's just going to stay far back. He doesn't get any of the peaks that he wanted, any of the mistakes that might have activated him to move forward. And while Ents, if they had just won this round in the first overtime, the map would be done. But they do find it in the first round of second overtime. Bă, fete, mă, nu, Emilia Coac e băiat, dar e bine, vorsibulant. Dacă bei un pic, poți să-l scufunzi. Dacă ai dat clear pick cu 5 minute, nu cred că mai poți să schimbi picurile. Bro, picurile s-au blocat de 2 ore, să știi. Orice picuri mai faceți voi acum la etapa asta nu se mai pun. Nu mai puteți să dați loc. Deci calmați-vă un pic cu ce modificări faceți. Că știți câțiva de vreo 10 pe chat care vă tot agitați că am schimbat picurile, că dar nu mai merge să schimbați picurile. Picurile sunt blocate de 2 ore. Picurile sunt blocate de la ora 2 și jumătate așa. Deci dacă nu v-ați la pasul și nu v-ați activat pasul pentru, până la 2 și jumătate, tot ce ați făcut de acum până la următoarea etapă nu se mai pune. O să mai puteți spune spicuri doar la următoarea etapă. Picurile alea o să le puteți spune miercuri seara după ce termină meciurile până joi la ora 2. Deci o să aveți mai puțin de 24 de ore să puneți picurile pentru etapa următoare. N-ai până azi nu primești niciun ban de sticker, nu? Cum stăm cu pichemurile? Abia s-au jucat 2 meciuri, nu? Mai sunt multe meciuri. Momentan suntem ok, dacă ai pus ca mine. Mă rog, eu am mai schimbat și Mongols înainte de meci, am scos Mongols. Suntem bine, adică ce nou Eternal Fire au bătut, dar până la 3-0 mai e cale lungă. Apex ăștia au pierdut, dar e cumva e bine că pe Apex oricum aveam la 3-1-3-2, deci e bine că nu se bat la 3-0 acolo, să nu strice picurile cum ar veni. Salut Jax, te urmăresc cu respect de cum e fără multe, pup rege. A fost ok, bro, na... Ce vrei? Phelps looking for a fight, blows open the smoke, exposes them to the flashbang. Goofy with the rebuttal. No Way comes in second a little bit late, and Dia's like, oh, you want to push B main? I'll slide into dark. Yeah, instantly trying to take up that position. Senti coming in. Oh, that's a nice ce le faci Decenti, mâncați. Mamă, dar ținea Hades să-l avă și fix când s-a schimbat pe smoke. Ouleu, pleca runda pentru Imperial aici. L-a auzit Diha, cred. Ce timing-uri prins Decenti, mâncați. Ce timing-uri prins Phelps. Ce timing-uri prindeți Imperial. Vamo, boa, caralho, vamo, boa. That's a great fight for Decency. Good bold push. Da, nasol să fii 9 Pandas. Eu mă bucur că e Volt și că e român la... Na. Hades was even looking for that push. He had his op scoped up on it, and are Gaules 125.000. Da, asta deci eu zic la Furia minim 200.000 la Gaules. Bă, da, Gaules cum a făcut să uite la mege? Se uită pe HUD-ul lui în joc cu delay, nu? Sau deci știu că era scandalul că luaseră unii drepturile și că el nu putea să le ia și de-astea, nu? Yeah. Da, se uită pe stream-ul lui cum ar veni. Da, și se uită cu delay 15-15 la el. Da, se uită cum ar veni community caster, gen. Da, i-au făcut unii manevră pe Brazilia lui Gaules, i-au cumpărat drepturile și gen se uită cu delay, da. Ce vrem, o comunitate, ești nebun. Te uiți pe live, te uiți cu delay, oamenii tăi stau alături de tine. Îți dai seama, se uită 125 de oameni și n-am văzut niciun spoiler pe chat, în condițiile în care omul se uită delay de 2 runde.
Nu cred că i-au luat unii care din am înțeles, e un scandal în Brazilia acolo. Gaules ăla s-a certat cu unii cu un site ăsta de betting, ei au luat drepturile și au zis că n-are voie să se uite nici măcar community caster cumva, nu știu care e faza și mă rog, n-are cum să interzică cineva să facă chestia asta. Toată lumea poate să uite. Gen oricine de aici de pe live poate să facă stream cu delay, fără HUD. Mă rog. Aoleu. Oh, you can see just devastation on Vinny's face immediately as he realizes what happened. I'll tell you what, there's something with Hades in post plants with these op shots. Yeah. I was like, I feel bad because it's like PTSD just clicks in immediately, but he gets bailed out by his teammate. What a find. Right around the edge of the smoke, Kyler, first bullet. Avea timp oricum. Oh, that is so disgusting. Mare bulanens. Surely that sets up ends very nicely. 17-16. They just need a couple of more rounds here. First to 19. De la 68 la 90 pe la 120 de secunde? Nu mă, nu. 120 a fost și anul trecut. 2 minute delay am avut și anul trecut. 100%. Bravo, Felpau. Deci cu cine ține dacă am pus că... Bro, ții cu cine vrei, că oricum n-ai de unde să știi ce se întâmplă, bro. Că sunt multe meciuri, adică... Se joacă multe meciuri, chill. Eu țin cu brazilienii, că-s brazilienii mei, nu? Nu știu dacă e meta cu două polare, dar am văzut că mai joacă echipele cu două polare. Dacă ai multe utilități și îți permiți, merg, că ai niște fight-uri lungi. Uite, na, aici poți să te bați bine cu polarul. Și la B ai niște soluții și pe mid, adică polarul e o armă viabilă pe Anubis. Grenades. I do like the counter smoke towards the cam position, but Hades is still here. It's a very strong position for him. Normally, he does just get hunted down. Phelps relentlessly chasing him. It's the bomb though. Bomb. Oh boy, Diha not ready for that fight. Didn't know when it was gonna come in. You get that kill. Că poți să schimbi stream-ul, că deja am văzut acest meci, e copie după Team Românul vs Team Palace la KFC Arena și la 20 de pentru românul, scuze de spoiler. Ce prostie, Adi, bă, nu pot să cred. Da, fiecare echipă joacă câte două meciuri. Hunting down an orb like Hades to me seems like a very Overpass și play de opening e super important sniper cu Overpass ce ai. Cred că partea pe care ca sniper poți să-și faci și mai mult talentul. I'm just going to put the pressure on and you're going to crumble. I think he was the second player, right? One player kind of slid out, took some shots, Hades fired and Phelps was the second player swinging wide after the fact. Imperial ăștia puși că echipă de time-ul acum. A făcut Phelps ăsta la băgat la balamuc pe Hades, n-ai ce strafe-uri a făcut. Deci nu a venit Pandazu și a luat vizele la timp. Trebuia să fie în Danemarca până pe 14 și nu și-a luat vizele și a venit Gamer Legion în locul lor. Și că Chios ăla ce cineva că era în Dubai câteva zile, spre să joace bine Gamer Legion. Primul 11 la Dinamo s-a pus pe Instagram. Da, ia să nu. Golbovici, Patrick Velkovski, Homau. Patrick e regele, nu? Moura, Pavicic, Ilici, Bordușanu. Mamă, Ilici joacă, ok. Nu joacă Gnohere. Milanov, Amdalah, Gonzalo. Nu joacă Gnohere, e accentat oare sau ce? Cred că e accentat. Nu pot să cred, nu joacă Gnohere, e groasă rău de tot ăla, joacă, ăla ține mijlocul la Dinamo, ce ai? Dar mă rog, joacă Pavic și Milanov, e bine. Uite, dar nu joacă E ăsta, să mă rășeana, E ăsta valorează 1,8 milioane de euro și îl ține pe Patrick în locul lui. E răcit, are gripă. E bine atunci că nu e accentare. N-are nimic, merge. Wow, uite, vezi ce timing aici, că ratează ăștia, le fac strafe-urile alea. Am plecat la Mace Sport, distracție plăcută. Ce suveniruri ei, o să vedem, o să iau la sfârșit după Major, în funcție de ce hartă se joacă mai puțin. Să vedem dacă, nu știu, o să vedem. Ideea e că nici nu știi exact ce hartă o să scoată Valve, știi? Și atunci, na, poate nu o să scoată nicio hartă acum, poate să mai lase hărțile astea să obișnuiască echipele, că, na, au băgat Inferno nou, au băgat Overpass-ul și au apărut multe utilități. Poate să lase hărțile astea și să le scoată abia după următorul Major. Că dacă-s două Major-uri pe an, nu poți să schimbi o hartă după fiecare Major, sau poți să schimbi dacă vrei, nu știu, depinde ce vor să facă, de-aia zic. Așa ca investiție, dacă nu vrei să fii la sigur, ia Mirage-ul, tată, care are skin-uri frumoase. Mirage, Ancient-ul. This is all down to the training and regulation, right? They know the B bomb site has been abused. They're actually coming mid. They're going to split the A bomb site. Smoke is down, but they might just go straight through it.
little bit of an aid. Kyler playing in front. Glaive burns alive, and now the lineup is ready. Wow. Kyler finds another headshot. He spins around. Kyler? Ce le faci, Kyler? Faci tu ace! Wow! Ce le faci tu, Kyler? Faci tu ace-ul ăsta puternic. Deci nu se termină meciul ăsta și la Heroic se termină. 11-3 Heroic. Ce echipă mare Heroic. Ce echipă mare Heroic. Steps in front of the Molotov, spams down two, swaps to the AK. Third one's a little bit of luck, but this from here is all skill. And trying to force your way through that smoke, individually shut down by just one man. Ce bulan pe ens. Doamne, ce bulan pe ens. E bătaie imperial acolo rândul ăsta. A scăpat mouse-ul pe jos, gata, s-a stricat mouse-ul, GG. Ce bulan oricum e, dacă nu omor asta pe toți acum, mamă. Marele bulan. Bate GM, cine este GM? Te rog, spune că n-ai prescutat GM de la Gamer Legion, care Gamer Legion se prescutează gâlul ăsta, că n-ai prescutat așa. Te rog eu. E ca și cum ai prescurtat Dinamo DN. Ai luat prima așa 3 literă. Te rog eu. Bă, 3 nu a fost în trailerul jocului, eu cred că se bagă. Eu cred că se bagă. Eu zic că se bagă. Când? Doar Volvo știe, dar eu cred că se bagă. Eu, abia aștept 3 nu, mi-e place mult rău de tot. Mai ales că la mixăreala cu 3 nu te rotești bine. Pam, ții cu AWP-ul, pac, și șmecherie. They put some pressure on. They killed Glaive before anyone even really shows up with the Molotov. GM. Dar la cât e meciul chat? La cât e Dinamo? La 5-4-5 sau la cât e? No way. La 6 și un sfert. Aha, mai sunt. Yeah. Oh, flashed out from a teammate. If he had the rifle out, he might have got that kill actually. Let's go Imperial. Mamă, nu mai avut ăștia nimica de cărat. Alone at the bomb site. 2 versus 4 here. Glaive started to get there. A venit și ăsta, dar slowly. 15 seconds. Actually the time. Oh, it's not going to work against them here. Let's go Imperial. Triple overtime instead. Boa. Eu também. Nu, ăsta nu mai are voce. It's going to feel good for the moment. Triple overtime. This Imperial team is a hard one to put away. That's the fourth chance that ENCE has had to actually close out this map. Imperial had 2 of their own in regulation that they lost up 12-10. But man, ENCE is really. Hai că prindem Heroicul, e 12-4 dacă e adevărat, ești nebun. Ce se termină aici? Mamă, incredibil, ești nebun. Doamne. See if they've got any more left in them here. This is new, this mid push from ENCE. We haven't seen this yet. Great double flashes. Catch him completely off guard, and it's a 2-for-1 trade. It's worked absolutely perfectly. Yeah, I'm stunned. 32 kills. It's Kyler again with a double opening. Hades not going to miss this shot. Taking down Phelps, who was trying to sneak his way through the smoke there. And fair play to Phelps. I mean, it's a desperate round anyway. You've lost the opening 2-1. You feel like you have to try something. 2-on-4 here. Unfolding. Molotov not going to make a big difference at all. Kind of need a huge mistake to come out from the inside, and I don't think Glaive is going to allow that to happen. Shuffling utility as well. That smoke is not going to do anything. Nobody's in that position. B players for ENCE are starting to push forward to get a quick rotation, a quick flank, a quick backstab. Vinny's going to try and do everything he can to open up this bomb site. Hades shouldn't be forced out, but he smokes it anyways, and that's a quick shot. 1 remaining. No way gets the trade, but there's no way into this bomb site. Yeah, 1, 2, 3, they peek him at the same time. O să zace Gamer Legion și Coi în același timp? Da. Cred și eu, da. Just can't be stopped. What a time to really come alive. You can see. Ce mai bucuram braziliană gură de babă când pleacă pe chemul și rămân cu bănuțul de cu pro în loc să fac și eu diamant la 10 euro 5 coins, frate. A little bit nervous, I would imagine. Haide mă, Imperialul, mă. 2 runde, bă. Dar au fost și 3-0 pentru ENCE, adică nu știu ce altfel ar trebui să fie să se închidă meciul ăsta aici, mă, că a fost 3-0 pentru ENCE și cum s-a terminat, ești nebun. Adevărat nu se face în același timp că o să înceapă înainte Coi, stați liniștit.
Stați liniștiți. Da, e prea scurt mură 12, mă, ce aveți, ești nebun. Pa bune. Iată încă niște like-uri, face și noi 3000. 3000 de likes. Let's go. Da, unde Andu? Bă, Andu e semnat doar pe navi, nu știu dacă o să intre și la Game of Legends și cu ei. Atenție. Ready in case anything happens with the fight, and they still can't get away from nowhere. This is crazy. Well, that's I think Kyler's going to be a little frustrated because Glaive on the retreat ran in front of him to fall back towards double doors, and that made Kyler kind of hold his trigger for that initial battle. Singur ăsta, mâna, dar nu se bagă ăștia prin smoke. Au și dat molotovul ăla, dar au verificat acolo. A, lecară ăla, Henny. O să intre aia, mă, lecară. Face fake nou ăsta la B. Face fake ăsta, dă smoke, cred, aici, sau să vedem ce se întâmplă. Mamă, marele fake. Kind of aggression netted ends a huge advantage in the previous round. Wow. 11-19. Pe ce site puteai să vezi posibile match-up-uri majors? Imă. Yeah, that was all gonna just be on some Herculean effort. Old Lady Mouth. That just wasn't possible. Good job from Imperial. They know where Deha is. Primei din nou meci și ăștia stâng în overtime. Plenty of money considering overtime. Deep nade. Good damage. Oi, mate. But too many players to find. He's pulled Vinny out. But again, these kills need to happen right now, and Vinny's gonna peak on contact. It's 19 for everyone. A chance for Ai pus Game Legends se califică? Da, am pus și Game Legends și coi. Bă, am pus tot Românii că se califică, frate. Adică, pana mea. E pe Game Legends cerea și pus și la 3-0 dacă erau de la început. Dar nu i-am pus pentru că dacă au venit last minute nu știu dacă sunt așa de... Eu am mers la 3-0, dar vreau să bat Imperial, că am uitat să activez pasul și să nu pară măcar... Ok, păi dacă ai la 3-0 nu te mai aștept cu nimic. Adică, dacă n-ai activat pasul, degeaba e la 3-0. Sunt nule pichimurile, adică doar așa pentru sufletul tău, dacă vrei. One Sense's defense really figured out good ways to counter the fast aggression towards B. They've had to throw a little bit more creativity into things. How much they have left? I mean, you're running the playbook to play, you know, an MR12 now. You're expending all of it. You're into the triple overtimes. It's how long do you stay creative if you're an in-game leader in one of these two teams here? Adevărat. Câte scheme mai dai ca Eagle în meciul ăsta? No joke, zice bine Anders ăsta. Le dai pe toate la un moment dat. Dar Jax te urmezi decât Imperial și Mystica pe chem, omul că nu e gata, oricum. Splitul ăsta na, sunt 3 aici. Nu știu ce să zic despre ăsta na. Kyler's gonna have a big job over the smoke and he can't do it. Glaive stands his ground, but there's the backstab from Nuke. Atenție mare aici la acest No Way, care are 34 cu 27, acest Nuke Colzera. After one month in Vaslui. Making its way slowly, but yeah, Phelps is ready. Trebuie să încerci runda aici. Ține bine Phelps aici. Cât bait poate să facă deși astăzi. Ok. That's the first step in the right direction here. Imperial should still be winning this round every single time. Henny is quick with the AWP, and I think there's no way for him not to be exposed here. It's Henny to take him down. It's a slight lead for Imperial. Să dăm moderatorul Cristian Robert, care 2 ani de membru și la 2 ani de membru pleacă moderatorul. Chat, nu uitați că în momentul în care apare fantasy următor, o să mai facem un fantasy, da? Nu uitați de giveaway zilnic din descriere, de concursul de cu 100 de euro care are premiul 100 de euro de pe Discord cu TikTok-uri. Deci, don't forget that. Don't forget that. Some credence to the thought that kind of leans in the favor of Ensign Glaive. There's no more experienced in-game leader than Glaive, so not exactly going to put him on the back foot. He's been here many times. Deep smoke top 1 sau top 3. O să fie top 1 pentru că o să fie 3 fantasy-uri. Gen o să fie fantasy la open stage, la elimination stage și la playoff. Și atunci dăm câte $50 la locul întâi la fiecare de asta. Că după să fie prea multe skin-uri, trebuie să stau să... Na. Prea complicat.
Mi-a vorbit cu mei zilele astea. Bă, m-am mișcat câteva zile face-it cu el, dar nu am mai vorbit zilele astea, că nici n-am mai stat atât de mult la calculator. Adică m-am mișcat doar seara și nu am mai prins. L-am mai întrebat acum 2 zile dacă ne jucăm face-it, dar a zis că nu avem cu cine. Că și chiar n-avea cu cine, a zis că nu joacă nimeni. Dar poate îl mai prind la face-it acum, înainte de major, nu știu. It's that next step, right? Maybe, it's that baby. second stage of map control for ENCE. Glaive takes dark, they have utility in middle, presence in middle now to clear out the double doors. AD's looking for this push, and it's coming. But unable to capitalize. Yeah, he had the right idea. Oglinda. Back up out here as well. Away very confident in taking some of these fights. Flash around the corner, but his accuracy is deadly and he's ready. No way! No way! Well. Imperial is gonna win this! 2 versus 4 now, 30 seconds. I've rarely seen a player with such confidence. Yeah, they could never clear him out, and the bomb's all the way back. Even if Kyler and Goofy wanted to do something towards the A bomb site, they have to hustle to pick this up first. This is going to give Imperial 2 more chances to close out the map. There's only 12 seconds. Deci, înainte de Gamer Legion începe să o cu coia. And it's going to be 21 Ferească Dumnezeu. 19. Ferească Dumnezeu, chat, ferească Dumnezeu. It's been a long, drawn-out battle of 3 overtimes, and Imperial once again, just like regulation, 2 chances to win the map. Ce aveți, mă, începe să o cu foi înainte. Instead of responding by being pressured, he seems almost just annoyed. He's like, all right, I'm actually even more angry now. It's really hard to clear him out. Hades created the opportunity, right? When he sees the push, he sees one player peeking from the choke point. No Way's already swung out far to the left. He puts the Molotov down in B main, and that should isolate No Way. But because he has an AWP, he's got to wait for a rifle to come up. And when that player dies, it's like, what are we supposed to do? The AWP isn't the guy who wants to get aggressive, and he's Cum l-a not arătat furia pe interested in noi that ăsta, kind of a fight. e doar un best of 1 poema, stai așa că nu se știe. No Way takes it to him. Nu e ca și cum n-ai suficient star player, adică probabil pozițiile pe care le joacă nomul ăsta deja Iuric s-au câștigat-o și nu e de înlocuit. Adică lor probabil dacă ar fi să înlocuiască un jucător. One step away now all of a sudden. What a grueling match this has been. Glaive wants to hunt it down and he will. Senti goes down in the middle and Henny back here. Flash, Molotov burning him alive in the corner. He was very, very low. Could have been dead, but he sticks around for the kill against Diha. Maybe a little bit reckless there on Ce bulan a avut Henny aici, că a rămas în flash. Dar dacă moare asta e gata lumea. Aia zic, ai star player la furia, nu-ți trebuie star player mai bun. Bă, nu toți jucătorii pot joace bine într-o echipă, terminați-vă. No way. Wow, no way. Saw it coming, takes down Glaive. And he smoked off for a minute here, but l-a prins când avansa în fața aici. Nu l-a prins pe strafe. Taking down Phelps, 2 versus 3. They're fighting to stay in the map here, but Henny close range. Mamă, Henny. They're gonna double team. Oh, there we go. Vinny took an extra 5 seconds. Doesn't quite get the flick. The ball. Ce ne faci, Vinny? Boa, caralho, boa! The unlucky AWP player to bring down ENCE. Unreal. Brazil. Triple overtime victory for Imperial. ENCE have got to be shocked and stunned. What a start to the major for the Brazilians. Beautiful work. And they had to do it with a lot of different styles. I was so confused when he didn't fire the AWP at the beginning. I thought, what's going on? Like, have I missed something here? I know. I think ENCE slowed down. They got a little bit nervous. They gave Henny a second chance at it, planning on the backside. They never had information of where Vinny was coming from, and they know that A anchor. They're like, could be a canal swank. We have nothing to stop for that. Triple overtime victory. Brazilienii, băi, mâncați-și pura ta. Bă, chat, voi nu cred că realizați că în momentul de față, gen în momentul de față, cred că începe înainte, deci sau cu coi începe înainte. Mamă, ce facem în cava și grava asta? Hai să punem în vot să vedem la ce mici ne uităm. Bă, dar jucau la ore diferite, era totul perfect, ești nebun. Era totul perfect, jucau la ore diferite, totul era perfect. Și se bagă aici toate... Deci... La ce ne uităm? Gamer Legion versus Amcal, Coi versus So, Volt, Adames. Oricum o să fie ambele meciuri pe ecran, dar nu o să putem să-l urmărim pentru că încep, adică So cu Coi cred că începe acum direct la... Ia, mai și să mă păriac live, ia să vedem. Merită investi în capsule?
Bă, nu are cum să nu, adică long term e imposibil să... Astea fiind chestii limitate, n-au cum niciodată să fie sub preț, o să fie 25 de cenți sau ceva de genul. O să fie oricum mai scumpe de 25 de cenți. Dar... A, ia vezi mă, că zice, uite, ne arată băiatul ăsta aici, ești nebun. Deci alea de la prețul de la preț redus a fost 0.25 și acum sunt 0.19, nu? Păi da, mă, pui, mă, dar tu compar de la ultimul major. Hai să vedem și pe asta de la ultimul major în timp. Uite, vezi? A, uite asta la Antwerp. Deja e 56% profit. Adică o să crească în timp asta, dar nu așa. Nu te gândi că... Nu e chiar așa. Deci nu e chiar așa. Uite, la astea, de exemplu, de la Stockholm mai deja... Uite, deja 3 euro așa, dar din nou, nu compara la ultimul major, că la ultimul major e cum îi zice, au fost foarte mult, e foarte mult stoc de astea. Foarte mult stoc. Aveți un tatuajele cu... tatuajele... uite că a deschis Lovoraș. Uite, așa arată stickerele. Da. Arată Caterinca astea gold. PGL Audio Guy, v-am mai zis, ești nebun să nu... Thank you for the huge mousepad PGL Esports. Here's how I rate it as a mousepad 9 din 10, as a dress 10 din 10, as a blanket for nap. Ce, mă? Ce Caterinca e mousepadul ăsta, să moară Jeana, mare cover. Uitați-o cât de mare e, ești nebun. LOL. Chat, votați aici la ce meci vreți să ne uităm. La Gamer Legion cu Amcal sau la Coi cu Sof. Votați aici, vă rog, că suntem 3600 de oameni și au votat doar 845 de oameni. Dați vot aici la ce vreți să ne uităm. Gamer Legion vs Amcal, pentru că meciurile încep la 5 minute între ele. Pentru că s-a făcut delay de la Ens cu Imperial, că i-a spart omul meu. No way, 1.41. Ia să vedem cum mai stăm aici la opening stage. La minus 3 pe Glaive că a pierdut, minus 3 pe Stico că a pierdut. TSS 19 puncte regele, Bumici 14 puncte regele. Sunt la mijloc aici. Și asta la HLTV și la liga mea aia. Adam și Fallen încă n-au jucat, fiecare de minus un punct. Kicksound 18 puncte, Major 14 puncte. Bine aici, locul 300 aici, bine. Votați. Votați aici la ce meci vreți să ne uităm, bine? Poate poți să pui un meci în fereastră peste celălalt? N-am mă cum să pun, ce ai? Și cum te uiți la? Ne uităm la un meci și pe celălalt punem live score, nu? Interesting that the Copenhagen don't spray team graffitis drip when sprayed on a wall but don't when you spray on the ground. Ce înseamnă drip, chat? E pupul laboratoriu, mersi de membru. Ok. Că se scurge vopseaua din ele pe perete, dar în ăsta nu se scurge vopseaua. Că n-are unde să se ducă conform legilor fizicii. Frumos! Frumos, ești nebun! Marfă, chiar marfă ești de bun acest mic detaliu. Total useless, dar marfă. Ce nouă furie enhance Clave roster combine more big events maps than the entirety of the rest of the field at opening stage. Da, dar ce contează? Eu au bătut Imperial. Eu au bătut Imperial. Ia să vedem rezultatele aici până acum. Ce nu au bătut? Delfine au bătut, Ens au pierdut cu Imperial, Pain au bătut pe Apex, Heroic au bătut. Dacă bat Gamer Legion Koi și Furia, să zicem, ar fi C9 cu Koi, Eternal Fire cu Pain, Heroic cu Imperial și Gamer Legion cu Furia. Astea ar fi meciurile. Dacă sunt meciurile astea. Astea ar fi meciurile următoare. Și Ens cu Legacy la 0-1, Apex cu Amcal la 0-1, So cu Link Vision ăștia la 0-1 și Ecstatic cu Mongols. Ar trebui să-i bată Mongols pe Ecstatic, dar nu se știe neapărat, și So cu Link. Dar o să fie grele meciurile, mă, oricum. Bine, trebuie să vedem. Dacă bat So, nu ne uităm decât la versiunile în care bat românii. Ia mă, ce update s-a băgat aici, că că s-a băgat update. Încă nu s-au pus aici astea la meciurile. Cred că astea o să fie cum ar veni... Cred că astea o să se pună la sfârșit, mă, chat. Nu cred că se adaugă cine pe cine a bătut, nu? Dar unde ați văzut voi alea de meciuri, mă?
Trebuie să dau restart la joc, ok. Ok, dar stai că eu am rămas în joc și s-a făcut update în timpul meciului, ia. Hai să vedem, aveți dreptate. Deci vreți să ne uităm la Gamer Legend cu Amcal? Ok, când începe Adamescu la Coi cu So ne uităm un pic și după care ne uităm la Gamer Legend. Dacă acum la fix începe Coi cu So. Ai buton de refresh în joc? Da, mă, că am stat eu să văd unde e butonul de refresh în joc. Ăsta? Ok, uite mă, frate, vedeți, apare. Vezi că e șmecher așa. Vedeți că e șmecher așa, îmi place cum arată. Așa, da, și înțelegi tu ceva din meci aici, frumos, bam. Chiar arată șmecher ăsta aici, bun, e făcut ca lumea. Și îți dai tu seama care e care, cine a bătut, cum se fac echipele, uite, vezi? Și acum vezi, Cloud9 se duc aici, bam, e bine, e mișto, mă, e mișto. E mai simplu acum să vă explic. Da. După care avem Elimination Stage-ul, nu? Cu Navi, Virtus Pro, G2, Face, Spirit, Vitality, Mouse și Complex. Echipe grele. Grele aici. Meciuri grele aici, nebun. Poate să se bată între ele astea pe rău de tot. Mai ales fiind major, o să fie show. Trebuie să vedem. Și apeși pe meci și cumperi cu... da, uite, dai click pe meci și cumperi cutia. Ok, tare. Ăstea de la Cloud9 cu Ecstatic puteți să o luați de pe Ancient, că e cutie ok. Asta de pe Nuke nu e așa ok. Vertigo ar putea să fie bună dacă se scoate harta, că nu sunt așa multe luate pe Vertigo, dar nu e prea foc. Anubis e ok, dar aveți colecție în joc, mi se pare că e stoc mare de skin-uri de pe Anubis. Iar aici e Nuke, deci nu știu ce să zic. Dar aici din ce aș recomanda ar fi ăsta de pe Ancient dacă vreți, dar mai așteptați Mirajul, mai așteptați alte chestii. Capsule cu stickere încă nu s-au băgat. Chat. Cum să votați Gamer Legend de când au plecat Timi și Suki sunt la tier 2? Ce ai zis, băiatul meu? Deci tu ai zis de Gamer Legend că sunt la tier 2? Nu știu ce să spun neapărat de acest lucru. Eu am mai bătut pe FaZe ăștia 2-0. Le-am mai luat o hartă aici lui FaZe. Eu am bătut la play-in pe Virtus Pro. Eu am bătut pe Monte. Nu știu ce să zic. Aici au pierdut la Last Chance după ce au bătut Fnatic Guild Eagles 2-0. Au bătut Nine Pandas cea mare derby. Nu știu ce să zic de acest tier 2. Nu sunt la fel de bun ca atunci când erau Eme și Zyuhi, dar nu știu ce să zic de tier 2. Chiar nu știu ce să zic. Deci 64% s-a votat Gamer Legend. Ok, ne uităm la Gamer Legend. Dar oricum începe la fix acum, ar trebui să înceapă Coiu cu So. I mean, I would just try to... Nuke aici, iar Nuke? Na. How to win a major by GGBet featuring Freya? Ok, interesant asta, o să ne uităm la el. Former Astralis player, Sipex a devenit assistant coach la Mouse. Interesant acest aspect. Bă, Sipex ăsta are doar 28 de ani, mă, și deja e coach? Bă, n-are cum să aibă 28 de ani ăsta. Are vârstă falsă, chat, în acte, 100%. N-are cum, mă, ești nebun. Bă, m-a ieșit al 20-lea jucător în lume în 2013 și avea 17 ani? Bă, ăștia de vorbiți de Gamer Legend ziceți că au fost tier 2. Sau că sunt tier 2 acum. Voi uitați că în afară de Gamer Legend-ul de la Major, Gamer Legend erau locul 40 mondial. Voi asta uitați. Voi omiteți aspect. Adică voi omiteți că Gamer Legend au jucat bine doar la Major, atât. Mă rog, s-au calificat la Major, dar n-au avut rezultate. Adică s-au mai calificat la un Major înainte, au ieșit 1-3. Mă rog, eu am avut pe Vitality atunci și au mai avut hărți bune cu Face, dar rezultatele pe care le au Gamer Legend în momentul ăsta, față de ce aveau Gamer Legend înainte, sunt mult mai bune. Voi asta nu înțelegeți. Nu știu de ce tot ziceți. Da, nu joacă la nivel, dar voi aveți niște așteptări să Gamer Legend nu să mai ajungă poate nici pe scenă vreodată ca organizație, poate. Ce au făcut ei atunci a fost istorie, dar uitați-vă înainte de Major, ia uite-i. Înainte de... Și aici deja erau în circuitul de Major, mi se pare, erau calificați, ia vedeți. Ești nebun unde erau. Au fost și locul 60 în octombrie 2022. Aici după Major au mai ajuns pe locul 20, locul nu știu ce, dar uite, aici sunt mai bine. Deci ei după Major au fost locul 7, da, după care s-a schimbat echipa, dar uite, sunt aici.
Ca ranking, ca alea nu se compară. Uite înainte cum erau. Da, vorbim 2023, da, locul 27, locul 33. Adică ce au făcut la Major a fost overperformance clar și a fost cea mai mare, probabil cea mai mare upset din istorie. Chiar dacă n-au câștigat Major-ul. Dar, că repet, comparat cu... Comparat cu run-ul lui Gambit când au câștigat Major-ul, Gambit ăia se jucau la tier 1 în continuu. Gamer Legion au venit de la CCT-uri, ești nebun. Adică Gamer Legion actual nu se joacă la CCT-uri, se joacă la Blast-uri, la alte concursuri. Atunci ei veniseră de la CCT-uri, voi asta trebuie să înțelegeți. Oamenii se jucau CCT-uri online. Deci, am rămas pe 9 martie, păi nu continui Danilovski de acolo, că dacă continui de pe 9 martie nu o să mai ajung niciodată. Mă uit și eu la astea recente, dacă am ratat unele, aia deja nu mai sunt relevante. Sau dacă sunt relevante să mai postez lumea odată, dar nu pot să mă uit la pe 9 martie, că dacă postați 30 de linkuri, n-am timp să mă uit la ele. Mă uit și la astea mai recente acum, nu la... Primul loc și 2 fantasy l-au luat pe Roman crezând că el e românul. Wow. Asta este, mergi mai prost. Look at the position it's put them in now. Like, they're having to try and clear everything in yard. 30 seconds left in this round for Mopos and Adamaz. It's like an Easter egg hunt. Yeah, well, I mean, they've nu mai poți face diamond acum, poți face maxim gold. Ce a picat la vot? Gamer Legion a picat la vot. O să ne uităm acolo când începe, dar am intrat un pic aici să vedem primele runde la Gamer Legion. O să punem scorul la meciul ăsta pe ecran oricum. Very nice start. E ok dacă l-am luat pe Volt în loc de Adam. Bă, dacă ai apucat să faci asta, având că s-a schimbat în last time, da, e super ok. Eu n-am pus 2 români la Major pentru că eu am anunțat Fantasy-ul cu o săptămână înainte și Gamer Legion au fost anunțați ieri oficial că vin la Major, deci na. And the other just questioning their existence as Counter-Strike players completely. I couldn't quite believe Derby iberic, mama, au jucat echipele astea între ele, se cunosc super bine. Lol, au forțat, fii atent. Oh, nice try. Adamez joacă multe poziții pe care le are Ime la Navi, foarte multe poziții. Ai idee ce căști de telefon au jucătorii? Adică căști în ier. Astea sunt căștile de telefon. Fiecare are ce model vrea, nu e neapărat. Nu ai. Adică sunt bune cam toate în momentul ăsta, nu prea sunt nașpa, nu știu cum să zic. A răzdus sistem miroase, nu iau de la ce nasare. Băi frate, nu mai fă bully. Știi cumva când este intervalul de 12 ore pentru pick and elimination? Păi se termină meciurile miercuri seară și la joi la ora 2 încep următoarele. Deci între miercuri seară, care nu știu când se termină meciurile, depinde de o oră, poate și la 8 și la 9 și la 10, până, deci o să fie, nu știu, 15 ore, 16 ore, cam așa. Depinde, între 14 și, de fapt nu, între 13 și 17 ore, cam așa o să fie range-ul de ore pe care o să le avem să punem pick and miercuri seara. Da, nu, o să vedem. David. That's enough of that. Says Mutiris gets one to the body. Repositions away. Turnează la spital. Slab să nu, dar ne scurcăm, bă, sănătate multă. Bine că e și semnalul ăla, nu decât nimic. Schimbă la Gamer Legion. A început Gamer Legion. Coming up against Gamer Legion here. N-a început, nu mai uit în runda asta. Oricum o să pregătesc scorul și vă pun scorul, bine? Things have been going wrong for some of these teams. I mean, at this point, I think Movi are just going to try and forget about the first three. The pistol especially. But even that second round just not particularly exhilarating or promising. Gata, chiar am pus meciul de aici și după ne uităm la Gamer Legion, bine? Nu râd la căști de telefon, că asta e percepția veche, n-ați dai seama. Asta e percepția populară, căști de telefon, căștile mici, căști de telefon. Da, inierurile nu sunt căști de telefon și artiștii folosesc inierul la concert și de-alea. Deci ne mutăm la Gamer Legion, meciul ăsta îl lăsăm... We're gonna get into the game now, I'll throw you back over to the casters. Can't give me your thoughts, guys. Who's winning this one? Well. Jason, I've got to say, on the Gamer Legion side, I don't know what happened during the hai să vedem cum se anternează ei acum aici, ce nivel au venit din vacanță, poate, nici nu știu. I know you love Amcal, so... I'm mentally preparing. I'm with Maniac. The Overpass game against NIP was some of the worst Counter-Strike played
MCall came out on top of that in a couple of overtimes. We'll see what they've got here. Travis is going to find an opening pick. As Gamer Legion tries to get aggressive, and they're going to start wrapping behind this as well. They've already got control of short, so the defense kind of has to back away. Krad's waiting for him here, so MCall's in perfect position and should be able to punish this retreat. Misses his opportunity. Ok, bravo. Băi, Crad, ai emoții, nu? Mamă, că eu zic singur la B. Oh, I just revealed myself and I have nowhere to hide. I'm just out in the open. Oh, nice little shot from Kios there, but Forrest is going to be able to take him down. Bravo, Volt, bună. Still the trades going back and forth. Volt will find the headshot. Oh, la mare cap. I see a little bit. Ce le faci, Nax, through the smoke? Și vine și Isaac din spate. Hai, trebuie scot, că n-ai nicio șansă. Renault Kid Gamer, nici n-am văzut, au tricouri noi? Travis is going to push forward 1v3. He knows Volt is low. Bun, Gamer Legion, nice. Ah, vezi că n-arată rău negru așa. N-arată rău. I deserve some credit. You know, I was going to make Da, parcă era mai marfă ăla dinainte. Adică parcă m-am plictisit de modelul ăla, că l-am văzut de prea multe ori, dar arăta mai marfă ăla parcă. Cu sparkle-urile alea, cu de-alea, cum era așa, decât ăsta. Nici ăsta nu e rău, dar parcă e mai, nu știu. I'm not doing that to Jason. Well, then you ruined it. Right in the next map. You really Bă, ce se întâmplă la sau cu coi s-a blocat meciul, că ne-am uitat la o rundă aici și acolo era 3-0 și nu s-a mai jucat. Blomarin, nu știu ce să zic. Poate Blomarin, da, acum văd. Da, e și un pic. Nu neapărat Blomarin, mă, doar sponsorul ăla pare trecut cu albastru acolo. The real struggle of it for Amcal on their T side. 4-0 de ai blocat pe Hâlătăva. O să mai rezolve, că au mai fost probleme să pe blocheze pe Hâlătăva și a revenit. Nice, let's go, Gamer Legion. Face Gamer Legion ca Danemarca 92 la euro. N-am ce idee ce a făcut Danemarca 92 la euro, dar să sperăm, nu? Initiative or the knowledge of how to create opportunities for themselves on the T side of Overpass, so it just felt very poor. Both teams calling kind of like a stalemate for 40 seconds and then pushing forward and seeing what they could get in the last 40 seconds or so of the round, 30 seconds or so. We'll see if that changed. They obviously had a lot of film to go back and review. Ajută-l Snax pe al tău, bă. Up the point that, you know, Gamer Legion, this is a map that they're, you know, of all the maps in the pool, this is one they're going to be comfortable on. So I don't know. It'll be interesting. I just don't have a whole lot of faith in what we've seen from Amcal at the RMR. Ce bine a scăpat. Yeah, I think that kind of indecision when you're just seeing a team not make any choices is very, very hard to be excited. E periculos rău asta, mă jur. Danemarca a înlocuit pe Iugoslavia și a câștigat Euro, nu pot să cred. Wow, cum ar fi? Is really going to get punished, and with a player like Snax and someone like Volt as well, and Acor who's so proactive, I feel like that can be a real factor in this game and how it ends up. Yeah, I definitely want to double down on that. S-a destrămat Iugoslavia, au fost descalificați la Euro, au chemat pe Danemarca din vacanță de pe plajă și au câștigat Euro, incredibil. Ține cu furia sau cu Legacy? Bă, am furia la pichem. Azi ține cu furia cumva. Space for him to creep in behind. Like this, one of the wildest thing about the Snax comeback is. Wow. Păi și Chaos ăsta tot de pe plajă din Dubai a venit, deci all good, nu? Playing inside and around all the smokes, just being an incredibly hard play to read. It felt like he showed all the pros how to do it. All good, no? It really did feel that way. And then, you know, coming back into it, you would have thought, well, that was in the past. Like, surely he has to do something. He's done it in like at the RMR, right? Like he did it again. Hai cu like-urile, băi, chat, băi. Forget to the mentality of someone like Snax, who's won a major as well, who didn't qualify for this major and is kind of brought in on a technicality. The mindset is, I'm going to take advantage every moment I can. I'm going to find a way to prove that I deserve to be here. Mamă, ce a tras Forrester ăla din shore, l-a omorât prin perete, incredibil. They blasted Snax. That's pretty brutal. Wow. How do you do? I was expecting that to do way less. Ca la un distrat pentru. No, eu mă cred că au și. Dar nu au fost în aceeași grupă, parcă? Eu mă liniște și am cal, nu mă țin minte. Evidence. So a little bit of aggression is forced back by the kill, but Kiaz is going to take the opportunity to push forward. He's got two players waiting for him at the top of these stairs. Timing is everything. Good fortune is everything. Forrester wasn't ready for the fight, otherwise Kiaz might be dead, but that little bit of presence is going to force them away from the B bomb site. That's a lot of information. You can see the second B player has shifted over to the other side of the map. Kiaz is just like, I have B. I've got the intel, I've got a smoke for Monster, they're going your way. I'm surprised by Acor sticking around and trying to take that fight. Like you said, they know that they're not going to be coming B for a long, long time. Feels risky to try and
sort of peek into the one location on the map you pretty much know they have to be at. Well, they're coming back to it now. We're at least going to throw out utility. This could all be a fake. Again, Mamă, se ducă, e bine, e bine răua. Volt hasn't moved. All this is perfect. E bine răua. Time's running out. That's the only thing that can win this round. Maybe Gamer Legion Volt. It's a good headshot. 14 seconds left now. It's running real low. A flash to slow them down, but Isaac, he just can't find that shot. If he had, it could have been the round. That might have been enough. Volt needed a double in that position. Needed to be able to clean up that first Da, trebuia să facă Volt double sau să se bată Isaac în același timp cu el. Dacă că îl ținea în cealaltă parte Isaac. Din Volt se bărea pe banană și Isaac îl ținea în toalete. Unlucky. 4-1, let's go, Coi, ăla rundă Coi, nu? Let's go, Coi. That little execute at the B bomb site didn't pull anyone over. Just good trading as the round comes to a close and first round on the board for Umcal's T-side. Hai că a fost bine, decât nimic, na, ce să faci, asta este. Decât nimic, mai bine deloc decât nimic, nu? Three players in the second round? Two or three players? They don't have cash in this one. They're gonna have to sit back on the pistols. They're really hurting for economy really early on in the game, so... 5-1, ai. Ce chef aveți, băi, sobă. Just laying bullets into the wall, and this one right here, that trade from Icy is everything. Nickelback ăla e Old NJ, da. Old NJ ești bun. Obviously, we talked about some of the team Counter-Strike they played, but I think Icy's got some talent as a player to see what it's going to turn into. Au pierdut multe arme la Eco și de-aia fac save aici. Vai, s-o la 3-1. Sau e 3-0, vedem. Nu știu dacă au apucat să prioritate pentru Major, dar nu e ca și cum n-au chestii puse la punct. Dar ar trebui să fie presiune, ar trebui să fie bine pentru Gamer Legion, pentru că e venit acum la Major, n-au nicio presiune. Veniți fără pregătire, fără alea, adică nu oprește și joci altfel fără pressure, adică te bați, te alea. Te uiți și la Furia cu Legacy? Da, logic, ce ai? Păi au început meciul ăsta în același timp, următorul meci direct Furia vs Legacy, Colin vs Colzera. Băieții! Nu mai ai șanse la... Dacă ai ratat prima fază, n-ai șanse la Diamond Coin. Nu, doar la gol. You can find timings with it as well, with if you know like the utility tendencies and the angles that the opposition likes to play. Get a really good read of how they defend Monster and understand where your openings are going to be in the game. Acor's got a Zeus inside the smoke. Yeah, why not? Nice try. Nu se crede ce încerca să facă. Părere Dinamo azi, greu fără Gnahureu ăla, contează mult rău de tot. Foarte bun la mijloc. Greu, da? Nu e imposibil, poate are ilicici meci bun. Dar la ține bine mingea, pasează, o dă mai departe. Da, vedem. Începe într-o oră meciul, deci o să prindem meciul în timp ce se joacă Furia cu Legacy. După Furia cu Legacy o să dăm un meci la clan, o să fie pauză între meciuri și după care aia e. S-ar putea ca meciul ăsta lui N să dea delay o oră, adică următoarele meciuri care trebuiau teoretic să înceapă la 7, s-ar putea să înceapă de la 8 și să se joace de la 8 până la 8 la 9, la 9 la 10, la 10 la 11 și să se termine până la 12 prima zi. Să vedem. Ai văzut rapid farul că a ajuns în respectiv livedor rapid? Da, am văzut o chestie ascunse pe stadioane pe acolo cu de-astea de împănii. Mamă, 10-6-1 sau? Vedem, băi, chat. But Acor's op can get him going. Spots one jumping across, missed the timing for the shot, but he's got the information. Oh, damage. It's not really that much. Long spray while standing inside of the flames there for Crad, but he'll get the job done. It doesn't really matter. He'll take it. That's a mistake, though, from the Gamer Legion side. That Molotov not going as deep as they would have liked to prevent that kind of a peak. Now, Acor kind of stuck halfway up bathrooms at the Divider and felt like he had to get aggressive to take that fight. No clean escape. And goes down. S-au rătit bine aici, dar nu știu dacă rămân ăștia full utilități să mai facă o dată, să mai care o dată. O să rămână toți trei aici și aia dacă intră pe sar. Dacă știi că spre majorul ia Donkey locul întâi, nu neapărat că mai e un major anul ăsta. E doar un major, deci.
defense is not looking that impressive. Nickelback. Bang. This is how he reminds them, Jason. It's crazy. Da. That one was good. That was your best work. Haide, băi, Gamer Legion, că e harta voastră Overpass, ești nebun. Voi alegeți harta asta în meciuri. Aggression from Gamer Legion. You know, I'll bring it. I like this point that Janko made at on Twitter earlier. I think he made it on Twitter. Point about Gamer Legion just saying the fact that they didn't manage to qualify through the RMR, you have to imagine there's a conversation about roster changes, a conversation about retooling the lineup if you've shown you're not. Da, gen asta chiar zice bine comentatorul. Call up when you've potentially already had those conversations, right? Yeah. There is perhaps a little bit of that element within the Gamer Legion camp that can make it difficult to kind of come together as a team the way you need to have success and qualify for the next stage of the major. So there's a couple of different elements that Gamer Legion is going to be fighting against within this matchup. Yeah, that's a really interesting angle. I wonder how that plays out. Probably not something. Din câte am înțeles, ăștia de la Gamer Legion vorbesc cu Buzz. Cred că să-l schimbe pe Chios ăsta și s-ar putea să, na. S-ar putea să nu fie neapărat cel mai bun vibe în echipă în momentul de față, dar vedem. It's P250 5.7 Deagle on the Gamer Legion side of things, just pistols, not even armor. Wow, look at Forrester. He did it in the Monster Tunnel last time, and previously, now he's doing it towards the L-bend. They know that he's here, so it's not a complete surprise, but it's a very, very similar theory of how to play the game. Just get up, take a forward position that maybe they're not expecting. Bă, frate, bă. This time they definitely were close enough to hear him run, but there are a lot of other rounds where there's so many nades landing at the B bomb side, you don't realize what's going on. Buzz de la Spirit Academy, nu Buzz ăla de la Astralis. Without taking too much damage, saying, okay, spotted two players. Pushing short. They were trying to be aggressive at the B bomb site. Da. Once again, I'm call happy to sit and be patient. Gonna shift Cineva a around the deschis map. un suvenir și a primit. Păi nu s-au băgat suvenirele în joc, mă. A, suvenir a deschis... Cine știe, poate o să fie înlocuit skin-ul ăla. Dacă nu, o să fie foarte rar. Tu nu mă... Ce faceți voi să... Mă duc să-mi iau mâncare și adevărat. See if he's going to get anything for it. He jumping around the corner, not at all. But again, even if he didn't get the kills, he functions as great bait for the rest of them to pick up a couple of kills here, and they only lose the Mac 10. That's absolutely fine. Amcal, they're doing work. Yeah, they baited that Mac 10 just perfectly. No one swinging too far to get the trade kills. No one being overcommitted to any kind of a fight. Just picking off the follow-up peaks and staying poised. They've got a good solid lead going in the first, 6 rounds of play so far, 4-2. And Gamer Legion have yet to plant their feet. The op is out again for Acor. Got 1 kill the previous time he had it, and that was all. Not able to build upon it. They definitely don't seem quite themselves here, Gamer Legion. I know they didn't qualify technically speaking, but I'm expecting a lot more out of them here. Volt is a good return. Gives them a one-man advantage. Travis getting taken out early in that round. He's got 1 HP, Volt, so it'll be interesting to see where he decides to position himself to provide some value to the team throughout this round. The Gamer Legion face un gol! Acor was pushed out towards long with that op, and he's going to back away. Se aud dinamoviștii și la Sibiu. Păi, au 4000 de bilete ăștia că l-au dat pe toate Dinamo, dar 3500 de oameni în deplasare la Sibiu pentru Dinamo în condițiile în care se bate la retrogradare. E bine, Sibiu. Acor having a little bit of a say. Should be a good half here for Acor in terms of the map. But somehow he gets found. Yeah, that's. I mean, he's a little lackadaisical. He thinks Volt has that covered, but Volt's, hugging the wall with 1 HP. So Acor just kind of assumed that he was safe and in the clear, and now Volt's making a very good play. He's found a perfect timing for this flank. He knows everything. Timing is the only thing that can betray him, but it's going to be absolutely fine. Great work from Volt. Picks up the triple. And will be Gamer Legion to pick up another round as well, importantly. Guessing somebody else wants to save the AWP. Yeah, someone else picked up the op, so he shifts back to the M4. O să mă uit pe reacții după. O să avem pauză până la noi. Legacy cu Furia sunt după meciul Gamer Legion, nu? Round 8.
Acor hustling to take an angle. Volt's gonna be there with them, both pretty committed. Deep smoke as well. Okay, I kind of like that from Crad. He's running through the smoke, putting out the Molotov, but not so far that he was going to get exposed to long. Oh, are they going to get flashed in, or are they just going to walk through? Could throw some really mean flashbangs from inside of the bomb site, but no, they'll just take the fight straight up. Icy goes down. Yeah, an immediate Molotov as well from the defender still inside the bomb site. That was Snacks. Throws it towards short to allow them to have safety to fall back into the site. Isaac takes an awkward engagement. Two players spamming at him through smoke. I think Volt got that kill from the sniper position. Wall banging down Nickelback. Okay. Yeah, look at how far he is. Like, I think he was up there. Yeah, a little cheeky. Volt's having a couple good rounds. Yeah, look at him. Do we have the evidence? Do we have the bullets on the wall? Where's the CSI crew? Yeah, bring in the forensics team. So things slow down again for Ramcall as they move around this gigantic map. Travis going to be out towards long. They've got a lot of space to work with towards the bomb site. Gamer Legion in a 5-on-3 is happy to play it passively. Lure them into crossfires at the bomb site. You have an AWP at the truck. Bolt behind dice boxes. And Snacks at the headshot angle. 20 seconds. I mean, if you need some of the cleanest entries we would have seen yet at the major to try and even get close to this one. I think they've realized that's not going to happen. Give up on it instead and tie up the game. It's 4-4. Yep, they've got plenty of money to replenish nades and utility. They don't want to have to rebuy these AK-47s, so they'll come back into this with a full buy. They got plenty of money to drop an AWP or an AK-47 over to Icy, whatever they choose. And Gamer Legion's tied things up at 4. Well, there is Volt, who was been instrumental in some of these rounds they managed to pick up. It's Amcal taking a timeout to discuss what is going on. Obviously, having the same chance to Gamer Legion on the other side. They've got Ash behind them, so gonna have a little bit of a say. He's been with the team for a while. I mean, they're doing pretty good, right? Tied up game, it's 4-4. They're on the T side, it's Overpass. I think if I'm Amcal, I'm okay with how this is playing out. Yeah, I think both teams are really kind of okay with how this is played out. Gamer Legion have kind of like stabilized, won a couple rounds in a row, have some money beneath them as well, getting a little proactive on the map, feeling a little bit more confident. I mean, both teams understand there's plenty of rounds still to play in this half, 4 more to decide what things are going to end up with at halftime. Here we go, round 9. See with the AWPutin, smoke gonna make it just a matter of luck if you can find anything through it. There is an AWP on the other side. It's Acor. We've seen in a couple of different places. This time he's gonna be straight in the middle of it. That seems so risky. Even if they blow it open. Vor să din nou în mijloc pentru că așa a fost la PGL trimis. Nu mai au cum să schimbe niciodată. S-a trimis o listă la PGL. Vor să stea mereu în mijloc la major și pe scenă și pe să stea în mijloc. Last time was 2 players inside of it to pick off Icy with the AWP. Now it's Acor's AWP that finds a kill at range, and that is very close. He's going to go back into it. Too much from Acor. E Popionul Georgescu, mersi de membru. A gift of a rebuttal of an equalizing kill. Didn't look like he was expecting Acor for there to be an AWP on the other side. It looked like he was assuming that it was going to be just some rifle fight. Well, that's twice now his assumptions have gotten him killed, so he's got to be careful moving forward. That AWP is a big piece of the puzzle and super effective on Overpass. Nickelback's been waiting out long, just listening in any footsteps, but hasn't really heard anything yet, I think, so that's the best he can probably call in for his team. Look at the rotation coming out here. Maybe even more now that they hear the sound of that AWP out towards the bathrooms. 23 seconds. Volt, an amazing timing for that smoke. It's going to buy a lot of space. Hard to swing against Snacks when he's in that corner behind him, but they get the kill on Volt anyway. 13 seconds and they trade up Snacks. Forrester with a huge shot. Isaac and Kios here. Bomb's been planted now, and they're in some trouble. Oh yeah, this might be time. They're going to investigate a little bit once this smoke clears, see if they can find a gift. Another one's coming in.
And that second smoke pluming might be a call to just back away from this. They still have the AWP at the B bomb site that they can recover. They're going to lose one more. Kiaz goes down. And for sure now, Isaac has no other options but to back away. And Amcal slowly constrict on this A bomb site. And they've got a 5th. Couple of rounds right now where I feel like it's so close that Gamer Legion should be able to buy a little bit more time. But maybe it's just, you know, we're in that third perspective. It looks like they just need one kill in any of these scenarios, and Amcal run out of time on the B bomb or the A bomb side. But I mean, that one's really hard. Volt and Snacks probably feel like they should have had a little bit more. That smoke Volt throws right atop of the ledge to kind of help protect anyone from swinging close to Snacks, forcing those fights at like a medium and long range. Also blocks his vision out towards long, so that player kind of gets out for free. Forces Volt to be aggressive on the other side of Dicebox is a fight that he doesn't really love. So I mean, it could have been stronger. Well, gives a lead to Amcal. Again, slightly less favored side here, playing on the T side of Overpass. So count to the end. Bolt again, it's a very powerful position. Yeah, well, Krad knows there was aggression. He doesn't know the numbers. It's a lot of bodies. It's 3 players essentially, 1 in con. They've got 2 pushed up towards Fountain, so this B defense is pretty weak. It's Isaac and it's Acor, and they're going to try and exploit it. Yeah, beat the timing before anyone can rotate in. Nicely done from the Swede, and it's Acor down but low. It's a great flick to take down Forrester just as he was crossing into the smoke. Acor keeps it going. 3 kills. It should be enough, and it will be. Yeah, beautiful round from Acor. That's really most of what we've seen from him has been some isolated kills. This time he's ready. He's prepared. A nice flick up for that second kill, and he just plays it perfectly, hunting down a 3rd. Really well done right here. That's a nice shot as Forrester comes swinging out. Tied up at 5. Gamer Legion not done yet. 2 rounds remaining in this opening half, and finally the money's starting to get a little sketchy for the Amcal side of things. Down to a Galil on a couple of players, down to a Mac 10 on Travis. This is everything invested here in this round. Yeah, it's kind of a big deal, isn't it? Imagine if they lose this one and it ends up a 7-5 just because they can't actually afford anything else. That'd be disappointing for Amcal, I'm sure. Again, a lot of forward grenades from Gamer Legion. They're really putting the pressure on. Could have easily been a trade. Icy, he's a bullet away from death here, but accurate as hell with the Galil. Yeah, 2 for 1 on that kind of a push. Amcal's super happy with that. Snacks, though, we mentioned, he's going to be relentless. He's pushing up behind it. You've got Isaac. You put a lot of faith in him. He's only got 1 flashbang. When that smoke fades, he's really, really exposed. And Amcal's going to try and hit this timing on the B bomb site. Flashbang coming over. Isaac's got to back away. Yeah, just feeling the pressure. Oh, comes back in maybe a little bit early. Acor got the triple kill in the last round, but this is asking a lot. Snacks is walking up behind to see if he can get even a free kill. Maybe that would be something. Snacks, yeah, he's giving away a footstep. I think Isu heard that right before it happened, unfortunately for Snacks. They're going to be trying to save the AWP instead. Yeah, and if you're Amcal, I like this. Get on the hunt. 4 players alive. Even though you don't have a whole lot of cash, AWP is a big weapon to take away. Money on the Gamer Legion side isn't that pretty either. So I see an Acor on the other side of the walls. 1 noise, 1 indication of Acor's position, and they will pounce, and they are still hunting. He might get killed from behind. There we go. All right, you're very measured at the moment. Yeah, calm, collected. Stoic, even. I would say so. I would have thought that they would have been celebrating maybe a little bit more, just again, some great rounds that are being won here by Amcal. I think, got a triple in this round, so yeah, finding Acor right at the end. 6-5 the scoreline going into the last round of the half. Not that much to work with on Gamer Legion, especially not in terms of the grenades. See if that's gonna force them into maybe even more aggression. It's not unheard of. Acor trying to land that flick and trying to get out now. That was a really good opportunity to find an opening kill for Gamer Legion, and Acor's not able to pull it off. Second chance, a creative little boost. Peering in at the stairs, Snacks watching the short tunnels as the bottom totem.
I mean, I like this forward push outside of the B bomb side. It's going to allow them to have way more people at the A bomb side, and I guess that's the kind of risk you want to have to take here because you don't have the grenades, right? You need the manpower. You need to have a stack somewhere for this to realistically work out. And I think the position that Kios is in is what's allowing them to do this at the moment. For as long as it lasts, we'll see if he's going to be allowed to stay. It looks like they are coming back. This could be a really ugly fight for him. Well, the question is, can he get one or does he get traded? Forster is way far ahead of everyone, so if he can get this kill, he can't. Blowing out the kneecaps, not enough damage, and Amkal's got to pick it up with only 25 seconds. They have to hustle into this B bomb site. Rotation is shifting over, but as you mentioned, it's a little bit late to stop anything. This is a recovery mission now. Yeah, and it's one with some nades, right? They're not able to get a couple of free kills by just throwing in the right Molotovs and HEs. All they have here are the AWP and maybe some rifles to follow it up, but it's not really that much to work with. Amcal might have found a way to get this one. There is a kit, curiously, in play on Volt, so if they get real close, they can try and do it, but they're not even anywhere near this defuse at the moment. Nickelback and Crad coming up with a couple of shots, and here's just Volt left. Missed opportunity for Icy, that is funny, but ultimately he's still going to be able to win the round. 7-5. Mamă, deci am mâncat o văzdulat, ești nebun la acum 3 ore și ceva și mi-a fost foame acum de am topit un rezultat cu instant. Dacă am pus la fantasy că o să fiu unul cel mai slab din scorul, trebuie să fie din qualificat pe total pe mapă de echipă lui. Excellent for T-side Overpass. I think the big difference between watching this T-side, in my mind, because that Amcal nip game just kind of lives on, stuck in my brain, unfortunately. And we criticize them quite a bit for their T-side. I think it looks a little bit better here because we see more aggression out of Game Legion on the CT side than we did from NIP back at the RMR. So there's more opportunities for Amcal to find some of those picks and like the options and ideas almost lay themselves out for Amcal in this game. You're able to get some picks front of bathroom, able to get some picks on some B pushes, able to find some openings that you didn't get otherwise against a very passive NIP defense back at the RMR. I think it's good. It's good to see that they're improving so soon. Unlike NIP, are looking to improve in 25. Nice. Yes. Second half is coming up. We've got Amcal now on the CT side. We've got Dualies in the B bomb side. Jason, I know you love them, but they're going to get shut down. They don't even get a chance to do anything. The flashes are just too good. Bro, I don't know what conversation they had during halftime, but it was not about the CT pistol. No. They were not prepared for a B rush at all. Let's go to the B bomb side, guys, and just hang out and just chill. Just you got Dualies? Cool. I'll play USP. That's sweet. I can get a kit. Yeah. Let's see what maybe it'll just Deci be a urma sunny puiul day meu, down mare there. lipie, mănânc o lipie goală că mi-e poftă. Damn, there are flashes everywhere. They're here. Wow. Oh, surfing into the headshot. Let's go. Crad. Gotta win it now. Yeah, you have to. It's required. Right back into it. Oh, they double peek him, the bastards. That would have been sick if they could. He almost had it. I wanted to believe. Yeah, I know there's like no time left in that bomb, but if you're one of those two CT players still alive, or CT players still alive in the bomb, so you're like, guys, not like this. Don't lose this round. Nu mi se pare așa fericit Chios ăsta, cred că l-a anunțat că l-aruncă din echipă, sincer. Mi se pare că e low confidence așa Chios ăsta cumva, gen că știe că primește kick și aia e. Everyone was passive. Nobody looked like they were really all that convinced that, you know, a monster play was even going to come in whatsoever. So pistol round to Gamer Legion. It's both pistols in the game won by Gamer Legion. Player gets 4 or more trade kills on the map, nu se stabilească, ești nebun. Dacă a murit și a primit trade kill pe baza faptului că a murit, aia e. Nu se stabilește, aia e o statistică. Dacă nu știi ce înseamnă trade kill, poți să întrebi asta, să știi, ok, nu e vreo problemă. Ori te uiți la meciile numeri tu, ori ai încredere că nu te păcălește nimeni. Nu știu, am văzut că vor să le ia pe bază ăla și baza ăla mi se pare stilul Isaac, adică mi stilul Chios cumva, nu mi se pare, adică mi se pare rolul lui Chios, de-aia zic. Mă gândesc că pe Chios l-ar arunca, dar nu știu dacă l-aruncă neapărat pe el. Dacă n-ar avea sens să arunce pe altcineva, to be honest. Players walking around bathrooms. Travis. Icy's getting close up to the end. They didn't know Snacks was here. He'll have an easy double kill. Travis is gonna dink him and take him down. And Kia's lost track for just a moment, but no big danger. Nickelback, the last one left. 7-7 is gonna be the score. After Game Legion plants the bomb, this round is average. După ce moară nu sau dacă el trebuie să moară să-i facă. Îi scrie în engleză acolo. Yeah, unfortunately.
Your favorite playground equipment? Băi, chiar așa, Bogdan, că înțeleg că n-ar trebui să le intereseze că e la Major și așa, dar când simți că echipa n-are încredere în tine și așa, mai ales că ei n-au venit la Major, ei nu trebuia să fie la Major, înțelegi? Ei trebuia, Chios ăsta era în Dubai cu 2 zile. Practic, ei s-au calificat că 11-4 e clar, ei au venit aici că n-au putut să vină în Pandas și îți dai seama că probabil ei până la următorul concurs îl înlocuiau pe Chios. Da, având în vedere că există discuții deja cu Baz. Logica mea, nu știu dacă îl înlocuiesc pe Chios, repet, dar se vorbește că știți că la Blast, când au jucat Dong și cu Magis, au jucat coachul lor și Baz, un jucător de la Spirit Academy. Și din moment ce vor să le ia pe ăla, e clar că... Dai seama, nu e, crede-mă, că noi echipă vrea să se schimbe, se simte în vibe-ul echipei, știi, că nu mai e încrederea aia și așa. E greu. Nu e imposibil, dar e greu, sper să nu fie cazul. Yeah, you're right. We're missing that team that can really run away with it at the moment. I mean, some of it could come down to the economy here, especially if you're AMCAL early on. If Gamer Legion wanted to make a big run at it here, then now is the perfect opportunity. They're not going to have a lot of money to work with. Keeping things quiet as well, going basically full contact through bathrooms, up banana towards the A bomb site. You could see this defense is shifting a lot. They don't know really what's coming whatsoever. And now all of a sudden Gamer Legion is knocking on the door. Yeah, they're right on top of them. This is a bit scary, but they've got the guns out just in time. And look at the three-way crossfire to shut it down. I think Gamer Legion had a moment there when they had the element of surprise and nobody knew, but once they started losing some of the first duels, it's a different question. Isaac, though, cracking skulls at the bomb site. Acor coming in at long, and just like that, it's spun around. 1 versus 2 now instead. Travis on his own with the M4, looking to see if he can clutch it back for his team, but he cannot. Atenție, acest 2 la 5, atenție mare! Yeah, that's a 2v4, and that one really hurts if you're on call, because you played that just about perfectly. You got a little bit surprised, but you had such a sick triangle setup. Look at this, one at the truck corner, one at Dice, one hiding in the smoke out towards long. There's so many crossfires that get sprung when Gamer Legion initially attack into this, and some brilliant shooting from Isaac, smoke clearing at long for the worst timing for Crad, and man, I'm called lets one slip away. And as you mentioned, that's a huge momentum round considering the economy. Devastating. Now, I don't speak the language, but I'm pretty sure the coach is saying, just calm down, chill out now, because it's one of those rounds that really can spin the team, right? Yeah, a 4-on-2 advantage, and those kills come out so quick, you're almost scratching your head wondering how we lost it. Like, how did this occur? Great shooting from Isaac. Da. He's 10-7, it's Volt leading the way with 12. I mean, I've always been a bit of a fan of Acor, but I really have. I think Isaac is a little bit underrated. Like it's just you know, one of those players escaped the Swedish scene. I just like him. I think he's got some potential. Era să-i bată cu ea, că i-am păcoi să treacă mai departe. Dacă pierde aici cu SOS, fie greu, dar nu e imposibil. Snack's gonna lead the way up short, over by Sandbags at the moment. Oh, Crad gets caught by Kiaz. And this boost up missed the timing to exploit the advantage. They might get it late in the round. I don't think Kiaz and Snacks at this point are going to check for this at all. Definitely not aware, but they are lucky to come out alive on that one. Hard to get the headshot on someone who's jumping like that, so maybe the only downside to it. Kiaz back at it again. This is great. If you're Gamer Legion, you're loving this right now, because I mean, this has really been the only thing you've done on the map this whole round, is just kind of get Sandbags in short control quick and let Kiaz have this angle to fight anyone crossing over, and he's found a pair of kills. And you have time. You can wait it out. United goal. Finally going to send someone towards the A bomb site, but and that's information too. They know there's at least 2 more at this B bomb site, so it's going to give Volt all the confidence in the world to just stroll in towards A. And surely now you realize where the last remaining members are. Wow, it's a very, very secure round here. Păi aveau șansă dacă nu pierdeau la Eco atunci, la 9-4. La 9-4 dacă... La 9-4, da, dacă au pierdut atunci la Eco, era clar că nu mai au nicio șansă cu ei. Adică dacă îi luau iar la Eco, dar era greu. It's getting really weird. Acor holds on, spam damage, and that should be the kill that seals it. But it did get a little sloppy there towards the end. Lol. Yeah. The finish though from Acor, he actually got the wall bang through, but you're right. Imagine a world in which the bomb is the next victim of a headshot. Asta este.
Au și cabine That would have been really awful for Gamer Legion. La eco acolo s-a dus totul. Dar cum a fost eco-ul la 9-4? Au luat cu pistoalele și au forțat aia cu take-uri cu de-alea sau au plantat și au avut galile și de-astea? Adică gen când au luat cu pistoalele au apucat să planteze sau, că dacă au apucat să planteze e understandable, pana mea, dacă au luat la eco... We've just had the first initial gun round where they were missing some utility. This one should be a little bit. Au plantat, au forțat, statul a avut polar armură mică, mă. N-am văzut Drăguțin cu full, am vrea să vă întreb eu pe voi. Vreau să vă întreb eu pe voi cum a jucat Drăguțin. Drăgușin, mă rog. Radu Drăguțin. N-am văzut meciul. N-am fost acasă, n-am văzut nici meciul lui Drăgușin, nici meciul lui Real. Whoops. Not exactly what they were trying to do, but fair enough. Nobody was there anyway. Thankfully. Rating 6-6, notă 7 după meci. Noro, dar nici excepțional. Bă, nu știu ce zicesc, că dacă pierdea Tottenham și luau 3 goluri și nu juca Drăgușin, ziceați de fundat și rații că stopiți, adică... Which they kind of did with that front smoke. No one's really presented themselves. So there's 3 players still shoring up this B defense. Still going to be a tough execute, especially adică nu e neapărat că dacă a luat el gol, gata. Să fie dacă pierdea, am să vină mai fac, a făcut greșeala de asta, dacă așa că au bătut că au și ca bine și n-ai ce să faci. Nickelback in support. E greu. Imagine if he had just sprayed that down. It could have been the end of the round right then and there. 35 seconds. Travis getting knocked down. It's chaos on the entry. Keeps it going. Look at the pressure that they're putting on here. B defense just cannot hold up any longer. Molotov down on Forrester as well, so he had to try and do something. That is very, very efficient. And again, I've got to remind you. Eu nu m-am uitat la meci, de-aia întreb gen cum a jucat, dar întreb obiectiv, nu hatereala de asta, a jucat prost, că au luat 3 goluri cât alea, că și portarii mai au 3 goluri, dar dacă nu e vina lor la gol, ce vrei să fac? Acor goes for the fight. He's found the position of Icy and still swung into it. Thought he was going to call some teammates over and just keep them pinned down. They want this AWP for sure. To go hunt for it a little bit deeper now. He's hanging around, moving closer to the bomb site. And looks like they're walking 1.20 avut rating Adames. Înseamnă că am luat puncte pe el, că l-am la fantasy. So at least there's that for Amcall, but with the money the way it is. Zicea de nimeni așa, da, Lut, dacă pierdea Tottenham 3-0 și nu era Drăgușin în Lut, ce mai e? A avut meci mai prost, dacă a pierdut, e nu mai vina lui. De-aia zic că nu e chiar așa aici, de bun, nu e doar... Adică nu e ca și cum poate să apere el singur sau... Mai multe acolo, mai multe aspecte. Mă referam așa dacă gen a greșit pase de-astea penale, dacă a greșit la vreun gol, dacă te bate aia 3-0 și te cocoșează ca echipă, n-ai, pierzi și câștigi ca echipă. Deci n-a fost teribil, a fost ok. Gen, na, putea și mai bine. Să înțeleg că a jucat așa un 6 din 10. Last time I've been called here from Amcal. See if they can find way back into the second half. It's really been brutal. Yeah, I mean, look, the big round, there hasn't been a whole lot of swing rounds in this game, but really the one that you're going to point to is the lost 4v2 in the first gun round of this half. That's changed the entire nature of this game. They're going to have a couple of pistols being upgraded here and there. Eu nu înțeleg, la primul gol știți că a greșit el, că a greșit Romero, bacă... 6.5 a jucat, a avut nota, în ceea ce ne-a 7. Bă, 6.5 la 3-0 luat, nu cred că e cel mai rău lucru. Acum, hai! Come on, you Gamer Legion! Lasagna mai mănânci? Bă, n-am mai luat lasagna. N-am mai luat lasagna, că luasem un air fryer și era super bună mâncarea la air fryer, doar că l-am spart și acum trebuie să aștept să le pare din service. N-am luat lasagna, dar merge niște lasagna mai încolo, poate. Proactive, actually looking to hunt down the kill instead of waiting around at the back of the bomb site for somebody to show up. So it's risky, sure, but I have to say, it's also a smart round from Gamer Legion too, in the sense that you know there's still one op on the board. So instead of actually challenging for playground and those angles the op likes, they go for kind of the bathroom smoke and have the presence come from the stairs. Meanwhile, Snacks finds an opening with an aggressive push at B. That's Forrester to go down. He had flashbang from his teammates. All 5 players from Gamer Legion are lined up around this B bomb site. Icy is alone with the op. Gamer Legion. And he's just saying, I can't really do anything. No one's here. But at least he's got the information.
Very hard to imagine the pistols are going to be holding back this one. Bună, rău de tot. Bună, rău de tot. Ce le posibil? Bun, 11-7, haidem. Da, mă, nu, dacă unul a încercat să facă pasul ăsta și nu l-a făcut, e desincronizare. Acum, antrenorul știe cine a greșit sau cine n-a greșit, dar n-ai ce să faci, mă, e greu să ai primul titular. E chiar așa, ușor. Sunt puțini care se acomodează atât de repede. Chiar sunt puțini, da? Na. Hai că uite, mă uit de exemplu și la Real, Alaba face cu Constanța, mă, că până se accenteze greșeli mari în condițiile în care are foarte multă experiență. Ca fundaș și acolo n-ai mai meciuri și meciuri, și bun, e și rău, e, na. That is an issue. Thanks, Madden. You have to. Unless you're going to get all the T rounds and play overtime forever. At some point you will need to win at least one. Well, it sets it up. There is money for an op again onto Icy. And the half buy sets up nicely, 4 M4s and full kits of utility around that as well. La clan, da, bro, am 30 de zile acolo. E clar, în 30 de zile voi da premiile. Haide, mă, runda asta și o păcăliți pe una. 1199 la fantasy, e bine, e bine. They have run out of game to play with here. A little bit of a push going towards the birthday party and restrooms on the other side. Bun. Oh, if he committed, it looked like they could have worked out, but again it backfires on them. I can't believe it. Amcal, it looked like they had the better fight to begin with. Yeah, the drop down and the spam from Travis was. Salut, Alexandru. Am primit mail-uri de la 10 facultăți legate de concursuri caritabile. Nu am cum să mă împar peste tot. Îmi pare foarte rău, dar chiar nu am cum. Mai ales că majoritatea au pretenția să promovezi concursuri pe care nu le cunosc sau să vin eu fizic prin alte orașe în condiții în care nu știu ce și cum. Îmi pare rău, chiar nu am cum, adică anul ăsta mai ceva ca în orice alt an, să mor de nu. Deci există săptămână și 2-3 mail-uri caritabile, probleme, chestii, dalea. Toată lumea apelează la mine când le e rău, ești nebun. Ce să fac? Unde să mă împart? Ești nebun. Te umplu pe băieții ăștia să le pun la story numai caritabile, numai de-astea, păi îi bag în depresie, ești nebun. Dacă pun mai probleme pe story. Ce le faceți, băi, Gamer Legion 12-7, jucați tier 2. Sorry, dar chiar... It's so hard to like commit to that cheat of that second player. And funnily enough, I think if that's e team effort, ești nebun, victoria asta, chiar team effort. Parcă și voi și-am mai ridicat așa un pic nivelul lately. Mai făcut niște swap-uri de poziții și am mai așa. Și ca de prost, vreau să facă drăguțin, că nu știu ca nimeni la mijloc. Important e să prindă minute, frate. Să prindă minute, că n-ai ce să faci. O să iei și meciuri bune și meciuri proaste, dar te lauzi ca mult ca e cal, am cal. Ai văzut TikTok? Dar nu mă miră TikTok-urile făcute de toți cu made in Romania, că am văzut că sunt niște frați de ăștia de sunt pe România, pe nu știu pe unde sunt, de promovează continuu melodia aia. Și pana mea, dacă e o melodie asta trend pe TikTok, o bagă și străinii, că ei nu știu ce zic acolo, dacă rimlează un pic și așa, îți dai seama, made in Romania are 20 de ani melodia, cred, dar o bagă, băieți, n-ai treabă. He's got his team in a position where they have 5 chances to close out this problema lui map. Drăgușin e că nu cred că o să mai... Adică nu e accentat prea mult ăla, că dacă era accentat tot sezonul și juca finalul ăsta de sezon, poate la anul se bătea la titular, dar așa dacă joacă un match 2 și mai prinde un match de ăsta așa, și le vine la Van den Veen ăla sau cum îl cheamă, e greu, îți dai seama. La Genoa a jucat slab până s-a acomodat, la final era la un pas de a fi capitan. Păi aia, bă, contează mult și acomodarea, frate, nu e chiar așa. Adică nu te duci, intri și gata. Sunt și cazuri de astea, dar e greu, adică în general te acomodezi mai ușor dacă ești, nu știu, vârf sau unde ai mai multă libertate, poate, dar pe fond acolo... Complicat. Păi, aceste racune de poziționare le reglezi jucând, frate. Nu le reglezi când te antrenezi. Le reglezi și jucând meciuri oficiale, că
oricât de mult te-ai antrenat, tu nu se compară un antrenament cu un meci oficial. E exact același și la Counter. Tu faci prag, te antrenezi cu echipe, joci meciuri de 5 la 5 și dar în timpul la oficial e altceva. Alea n-ai cum să le antrenezi, trebuie să le joci. L-ați văzut pe Simple, cel mai bun jucător de la CSGO, cum a intrat la CS2? Mă rog, nu știu dacă e o comparație pe care poate o considerați forțată, dar omul nu s-a mai jucat 6 luni, uite, a intrat, a jucat Macau, i-au bătut Metiz. Deci nu e chiar așa. Trebuie să ai acolo continuitate, meciuri de-alea. Zic că nu degeaba l-au vrut Bayern și toate pe drăgușit. Acum, Doamne, să joace cât mai bine. Uite, la Euro o să vedem gen, cred că cum o să joace. Că o să aibă 3 meciuri și o să fie show cu România. Că România se apără, mâncați și nu e chiar așa. Mă rog, bă, știi care treacă? E vorba de potențialul pe care îl văd în jucători antrenori, mă, frate. Că ei au toată săptămâna, noi vedem 90 de minute la un meci, știi? Dar gândiți-vă că lumea a văzut potențial în Vini, care... Să ne aducem aminte că cine e suporter real și știe, Vini n-a fost cel mai bine văzut jucător la Real, că l-au forțat niște sezoane, mâncase și groata de ziceau ăștia, Kroos și Benzema, să nu mai paseze că era omul pardaf. Bă, pardaf, mort. De-aia zic, adică nu e chiar așa, depinde dacă... Wow, ce le faci? Dacă antrenorul vede potențial... Mamă, ce-a scăpat aici Snax. Mamă, ce ghinion, bă. Dacă l-a murat Volt pe ăla la saci acolo, erau 3 la 3. They should be able to commit to it. Ooh, inside of the smoke, he had the right idea. Could you imagine if he got that? Wow, dacă nimerea cor. I would have lost it. I would have absolutely freaked out. 12 to 8, still 4 more chances. I'm called hold on just barely. Ce model de căști au Ace Zonei Live. Căști de 1300 de euro, n-ai să faci pe ele. Initial kill from Travis, the follow-up Molotov delays them. Da, la fel, uite, Modric primul sezon, adică Modric a jucat mult primul sezon la Real și a fost declarat cel mai prost transfer din La Liga și pe la valună de aur și ce a urmat a fost istorie. Adică nu prea ai cum să-și trebuie să... Bă, e greu, bă, să ai răbdare, înțeleg, e greu să ai răbdare, că intri pe TikTok, dai de 2-3 ori în sus și te uiți highlight-uri și zici că mamă, Neymar a fost cel mai bun jucător din lume și Ronaldinho și toate astea, adică e ușor să nu ai răbdare în era asta, așa, da? Nu merge nimic fără răbdare. Ce le faci? What? What? Even more damage to Forrester. I don't know how he expected a third person to be there. Maybe at the jump, but either way, that is a sickening play. That transfer down is a thing of beauty. Now you just can't lose too many players. This has to be... Oh, ce le faci, Ebi? That's a spin from Volt. I did not expect him to get that kill. Crad goes down. Ia, luați din raft cu metrilor, luați din raft și urcați-vă pe cal și acasă. Acasă, hai, urcați-vă pe cal și acasă, băi, frate, băi. Gamer Legion, major buff. Again. Ce prost am început meciul ăsta. No question about it. Doamne, ce le faceți? Game, oricum și aici ăsta incredibil că a rămas aici în poziție. Mamă, ce le faci? Oh, atenție. 1 la 3. Atenție. Atenție. Atenție acesta. Ce le faceți, băi, Gamer Legion, băi, frate, băi? O victorie mică, direct în vacanță după șezlong. Mică victorie aceasta. Frumos. Oh, ia să vedem stațuri aici. Volt 1.36, frumos. Păcat că nu l-am pus la Fantasy, ești nebun pe Volt. Păcat. Începe să-și ridice un pic rating-ul Volt. Isaac 1.24. Snax 1.03, interesting. Păi să am gol, lol, în 96, 95. Și la Coia ce s-a jucat aici. Spar story ăsta 21 cu 7. Adamez 1.20, regele Adam. Regele Adamescu, ia să vedem la Fantasy ce cum stăm aici. Dacă băteau Ens, luam puncte și pe Glaive ăsta, da, asta este. Apex i-a bătut Pain, incredibil. Și aici Adamescu a luat 4 puncte. Ai. Max bonus above 1.30, small bonus above 1.00. Deci mi-a dat un pic de bonus, 2 puncte mi-a dat bonus, că a avut rating 1.20. Și a pierdut, dar tot am 4 puncte luate pe el. Sunt la jumate aici și pe asta pe HLTV. Mamă, aici sunt jale.
Dar mă rog, teoretic echipele astea toate ar trebui să treacă mai departe, deci ar trebui să iau puncte overall. Gamer Legion cu SO, ce s-ar întâmpla? Mamă! Mamă! Așa ziceți voi că e orice s-ar întâmpla? Deci au bătut SO, Gamer Legion au bătut, Heroic au bătut și mai e Furia cu Legacy, o? Da, orice s-ar întâmpla. Deci poate să fie C9 cu Pain, Eternal Fire cu Imperial. Heroic pică cu Furia, mamă ce meci avem chat, Heroic cu Furia. Deci orice s-ar întâmpla... Sau stai un pic să ne... Ba da, uite, contează aici. Deci trebuie să bată Furia pentru că... Mamă, dacă Coi are meci greu orice ar fi. Faulă, Coi dă în upset, ești nebun. Coi dă în ENS sau în... Sau în Apex. Ce crezi că ar fi mai bine chat pentru Coi? Apex sau ENS? Navi, unde e la etapa următoare? Joacă în 2 zile. A? Apex, a? Apex zic și eu. Deci ar fi bine să bată Furia. Da. Oricum, Ecstatic au meci cu Amcal. Stați niștiți că aici poate să ne strice Ecstatic picul. Și aici chinezii între ei poate să ne strice picul. Fa, mă, greu rău de tot, mă, ce aveți, ești nebun. E pichemul ăsta la Major, e greu rău de tot. Oricum, ce meci începe acum, chat. Calmați-vă un pic. Calmați-vă un pic, că joacă brazilienii noștri. Băgăm stream aici, că deja am apucat să băgăm stream aici la Braziu. La Furia cu Legacy. Oamenii noștri. Fallen versus Colzera. Mă rog, putem să zicem că e și taco la ei, că e Bartină să știi taco de buget cu ochelari. Da. Asta au jucat între ele ultima oară 2-1 Furia, a? Mamă, și derby 16-14. Aici i-au mai bătut. A, de fapt, vechi meciurile astea, nici nu contează. A, de fapt, stai mă, că astea sunt 2023. Erau la cant la CSGO astea, a? Sau? A, ăsta a fost ultimul showdown ăla de s-a jucat pe Counter, nu? Da. Ăsta a fost la CSGO, nevermind. Da, o să fie echilibrat Furia cu Legacy. Sunt curios să aibă Gaules. Bă, da, de ce are doar 118.000? Că i-am scos să aibă 200.000. A, ăștia au cumpărat cea drepturile în Brazilia. Ăștia BTS Brazil, ăștia de-au 4.600 și ăștia se uită live, cum ar veni în Brazilia, fără delay, fără astea. Și omoară Gaules ăsta cu 118.000 care se uită cu delay de 2 minute, a? Frumos. Frumos, ce pot să zic? Ia mă, ce zice ăsta, Bubski ăsta, că nu vorbește prostia. I tried to find one example of how Gamer Legion prepare a pre-made setup to counter the actions of Norbert, who's a relatively aggressive T-side player on Overpass monster. I believe many casual heard the term before, but never really understood how it used. Ia să vedem, mă, frate, mă. Yeah. Deci ăsta 6 e Norbert, a? Mir trying to apply pressure through the tunnel to get into short water. Păi și cum? He's still committing to that. There's a... De ce se vede așa, bă, frate, bă? Impact with it. Acorn with his. I'll see what James decides. Notice how Isaac spams through the smoke to bait for Akor. To go with, he went for the mid pick. Okay. Mir trying to apply pressure through the tunnel to get into short water. And he's still committing to that. There's a boost on the other side. Snacks on top of Key. Mir now called that two people is short. This baits Norbert to think that Isaac is solo monster. Goes his head. Just having a look down into the water, but oh, the barrel spotted. Just the tip. It might be enough. Over that was always. Smoke is now faded and Akor is in position to hold. Be a very, very difficult shot. Akor's got a deep angle, and it's not different because it's an op with a Due to earlier plays and information, Norbert is confident in searching monster, but he gets baited into an deep angle that you don't just want to walk into. Norbert's going to do it anyway. Da, mă, ce încearcă Bobski ăsta să explice că știau că Virtus Pro ăștia în mare parte se bazează pe Norbert aici care face play-uri la B solo și au făcut un setup în care s-au anunțat unul monstru, da, și doi s-au anunțat aici la boost și acum și-au dat seama Virtus Pro, bă, sunt 2 inside și unul monstru și cumva știa Norbert ăsta care are un duel 1 vs 1 cu ăla monstru și cumva ei n-au mai dat smoke, au zis Norbert, ia să vedem care-i treaba, se bate vreo unul, poți să spamezi pe sala și îl ține Akor cu AWP-ul.
Dar sunt chestii destul de SF astea, adică e, nu știu cum să explic. Trebuie să știi foarte bine cum joacă echipa adversă ca să poți să faci chestiile astea. Foarte, foarte bine trebuie să știi. Heading into PGL Major. Analyst Pimp. Favorite players. Uite-l pe GL ce a făcut. A schimbat asta la fiecare. L-a pus pe electronic sârb. L-a făcut ăsta. Nu știu ce, Nepal, ce aici. L-a făcut rus. L-a făcut toate felurile. Fratrul GL, ești nebun? Setter quality? Nu, mă lasă așa, oricum s-a înțeles ce vreau să zic. Failing jumps on all maps due to some all... Bă, am văzut că e o problemă asta gen cu bug-urile astea. Nu părea am simțit neapărat, dar uite, te lovește, te hârjii de zid așa. Ăla este acolo cât bătă, ok. În Nepal, scuze. Am zis și eu la mișto. Am zis și eu la mișto. Da, am văzut și eu că e problema asta, chiar e o problemă reală. Ce a făcut? Blue Gem Unbox Alert Pattern M9 Blue Gem was unboxed earlier today. Float value 09589. A, da, e JA Legend că e float. Mamă, dar uite cât de bine arată. Doar că e Battle Scare și nu e așa lucios. Mamă, dar arată criminal. How much? How much chat? Dacă scriu un jucător repede să vede, dacă întreb de n-avea nu ce nimeni nimic. Păi am mai zis, mă, frate, mă, de vreo 100 de ore azi, bă, Augustine, bă, frate, bă. Am mai văzut și eu, dar n-ai intrat și tu în Counter, bă, Augustine, bă, frate, bă, Augustine. N-ai intrat și tu în Counter, n-ai și tu jocul ăsta, Counter, CS2, Counter-Strike 2, n-ai și tu jocul ăsta, uite, Opening Stage, vezi echipele astea de aici, nu seamănă niciunul cu Navi. Ia vezi, dacă dai click pe Elimination Stage, ia uite, apare Navi aici. Puteai să întreb, bă, frate, am văzut că n-apar Navi la Opening Stage, când e Elimination Stage? Și ai fi aflat răspunsul, dar... Nu știu, zic și eu, na, poate ți-a mai răspuns de 100 de ori, conduci, fii atent la volan atunci, băiatul meu. Dar am pus și eu un short, un TikTok, am explicat cum joacă echipele, cum alea, dar ce să fac acum? Să stau să fac videoclipuri cu programul explicat? Nu e chiar așa. Dar ideea e că tu conduci, dar insisti pe o întrebare în condițiile în care s-a răspuns de 100 de ori la întrebarea asta. Cool. Ce, mă? De ce au ieșit amândoi? Error sending snapshot disconnected by user. Și-a luat bani. Să joacă în 3. No way. Cu aia asta e... Ok. Meh. Deci când face it women după asta dacă vrei. Ce, mă, se joacă... Lol, uite pe ce se joacă Women 2 la 3. Bă, nu-mi dați edituri de astea cu fotbal pe TikTok, că sunt groase aici de bun, mie să nu mă arunce, să nu-mi închidă live-ul aici, nebun. Yeah. Ce, mă, vi se pare vouă nașpa Bobo ăsta? Mie mi se pare ok Bobo, adică nu mă deranjează niciodată Bobo. Cumva îți dă și un hint așa, cam cum când în momentul în care se mișcă arma așa, nu prea ai acuratețe, cumva, nu știu, mi se pare ok Bobo. Another day, another bug, yeah. Nice! Vezi că e un bug marfă ăsta, ești nebun? Ia vedeți aici ce se întâmplă. LOL! Dar pe ce apasă ăsta? Quesc? A zis cineva să testez asta? Sigur că da. Sigur că da. Mersi de follow Mihai Tegla, Cerghe, Cătălin, Luca Ratoi, ENQ, Lucian Exe, Alexandru Nedianu. Mersi frumos de follow. Chat, nu uitați să vă scrieți la giveaway zilnic, l-aveți în descriere acolo. Dau o pereche de monede de 77 de dolari. Mai aveți vreo 2-3 ore la care puteți să vă înscrieți și pe care se extrage. Este un giveaway privat. Și dacă vreți să verificați că... Ia. Nu mai merge, o? LOL!
LOL! Ce caterincă! Asta e că s-a băguit scena, dar oricum merge, stai așa un pic, e băguită scena sus. De ce brazilienii au o scenă așa de mare? Că sunt de 10 ori mai mulți ca noi în lumea asta, brazilienii? Adică noi suntem 21 de milioane de oameni, sunt 200 de milioane de oameni? Te pupi, Răduciu, te pup. Very nice. Deci nici nu dispare, ești nebun? Ce caterincă. O să le iau și pe astea din dreapta. Mamă, fii atent! Papagal. Fiți atent și atât. Bun. Bun. Ce putem să mai facem aici? Din ce combinații avem aici? Avem pâșia asta aici care e promițător. Pune și 2 de enzi jos. Regele! Nu poți spune și din elimination? Nu merge încă, nu poți tragi de ele de aici. Nu merge, nu. Nu, că mergea, puneam direct FAP. Mergea FAP aici a pus. Nu merge, nu merge, nu merge, uite, sunt blocate astea aici. Nu, era rău, era rău. Adevărat, ești nebun, fii atent. Punem aici pe GL, băi, frate, băi. Pe GL. Pe GL mei, n-avem Jor, dar e pe GL Major, mergi. Catering. Marfă bag-ul ăsta, ești nebun. Marfă acest bug. Chiar catering că bag-ul, ești nebun, incredibil. Chiar catering că bag-ul. Good discovery, chat. That's over. It has not happened anymore. Uite, băi, furia cu Legacy. In terms of skill, it's a little bit complicated right now. You try and compete against the very best. I'm running Minut și 8 secunde, a? Ia să vedem ce mai avem aici. Team Spirit. Ce-au pus ăștia, mă, la piche mea?
3-0 au pus Koi Mongols. 3-0-3 Eliminated, Lin Vision și Legacy. 3-1 Heroic Ends, Cloud9, Eternal Fire Apex So. Da, i-au pus cum ar veni surprize, gen. Aici ce au pus Mongols și So. Heroic și Mongols. Nine Pandas și Amcal, nice try Magisk. So și Eternal Fire. Cam toți au pus Cloud9 aici la 3-1. Da. Da, uite, cam toți au pus Lin Vision. Ăștia au pus Legacy, Lin Vision. Uite, ăsta și a pus Nine Pandas la 0-3, wow. Ia asta ce e? G2 Counter-Strike Players, Top Rated Players 2016-2024. Minim 100 de Hz, Nico 1.21, Monesi 1.19, Scream 1.14, not bad. Hunter 1.12, Kines 1.11, Shox 1.11, Apex 1.06, MBK 1.06, JKS 1.05. Cum adică, măi frate, vrei să spui că Apex are rating mai mare ca JKS, dar totuși Apex este bot, frate, JKS era star player, nu înțeleg de ce i-au dat kick. Și Nexa vrei să spui că are doar 1.03 în condițiile în care are mult mai multe hărți jucate ca JKS, băi frate, bă, ce kick primește JKS ăsta, bă. Face player Nico Robs Brocky Twist. Da, Guardian nostru cum era Sal. Au făcut o înlocuire bună cu Brocky aici, că Guardian s-a dus, l-a topit. Nu mai era același când s-a întors la Navi. Colzera, uite, slab la 400 de Hz. Pardon, 292 de Hz, 106 slăbuț. Slăbuț Colzera. Și la mouse, Robs Frozen, Oscar, Voxic, Sunny. Voxic ăsta nu știu care, da. Merge echipa. Rain, 1500 de mape. Rain e, pe noi e cel mai vechi, mă, jucător, Rain. Cum să joci cu monitor așa? Dacă așa s-a obișnuit băiatul? Dar și ăla se joacă la fel din stânga, doar că un pic mai așa. Uite-i pe ăștia cum se joacă să moară Jana, incredibil. Și ăsta din stânga e la fel, doar că e un pic mai așa. De la meci la Dinamo e meciul dat. Hai să văd dacă e volum 0, e dat, e dat. A început furia. Și după meciul ăsta ne băgăm la clan, bine? Pentru că după meciul ăsta se extrag meciurile pentru runda 2. Each other. Finally, it's a kill, and it's CLANUL getting one. A lot of pressure on KSerrato, but he'll stand tall, get the kill. And now it's a 1 versus 2, 25 seconds here. Lado feeling very uncomfortable. And CLANUL just disappears at the perfect moment, or KSerrato disappears at the perfect moment. Gonna try and get that bomb planted. He's got to force Art out into the open. Art's staying calm and collected. There's the headshot. It's all on KSerrato now. Well, he's actually done it. He's bought a position. He got the bomb planted as well. That's half the battle right there. Hasn't reloaded. 6 bullets looking for the headshot. He can't find it. KSerrato will take him down to Fury. With the pistol, but yeah, you got to do that. Make it spicy for us. I got a little spicy down the stretch. I thought Fallen killing the bomb planter, I mean, that was a huge factor in the round, but I thought that would have sealed it and made it a little bit more comfortable. The awkward nature of that was in the 3-on-2. I mean, you have Art kind of isolated in Donut. You have, matchmaking queue is temporarily closed. Out towards Temple. You have one more player kind of in the main choke, but none of them could actually like work together. They couldn't find any 2-on-1s, you know? Like they couldn't find. Legacy did a really good job of taking fights against 2 players that really didn't allow Art to get activated from Donut. I did love the initial sort of the overall architecture of that round from Legacy, like pushing down the middle and leaving lurkers behind, like breadcrumbs, like the Hansel and Gretel strategy here, you know? Yeah, we've seen kind of like the fancy strategic pistol rounds have really kind of gone away. Vezi că nu erau forți băi ăsta. Throwback to having a little bit of a fancier pistol. You can just tell there's always a lot of things that can go wrong in rounds like that. Ce le faceți, băi, Legacy, bă? The things going wrong. They give up the bomb plant. As a result, they're fighting Galils. In this round, they lose both the bandles in the middle. Fallen and Art get blown up. Hold 0 here. Perfect position for it. Tech 9.
Colzera, mă. Still got it, boys. They Still find got a really it. good timing coming through that mid smoke, just as utilities being pulled out to activate the B lane peak, and man, that makes it look clean and easy. Double kill, or excuse me, a kill from Nekiz, Dumao, and Barton all have one. And you could, I guess, try and recover this if you're Furia. 2 on 4, see what you can get. Cello's close by, Queserado's close by. I feel like the defuse kit is tempting. If they had a smoke as well, I think you definitely want to try and see if you can get that smoke defused. But again, even if not, you're just thinking... You have a Molotov, though. You have a Molotov? Oh, atenție mare. Would it be enough to block all 3 of them off? It's right down in front, so they should be able to see that range anyway. Okay, Serato, if you wanted to get a chance, then now is your time. He's going to throw it in deep, pushes out one person, does get the kill there, taps the bomb, but yeah, Barton's definitely going to be coming for him. So a lot of kills going the way of Furia, but they're not going to be able to win the round. Yeah, that's actually, he makes a really good round out of that Queserado in terms of getting those frags, and even, I mean, I think his only chance of actually winning it was sticking on that first tap. Mă rog, că n-a început Dinamo, acum a început. Dar de ce, mamă, delay trebuie... wasn't going to hold his opposition at bay long enough to get that defuse. So nice win from Legacy, but se mai joacă, da. Deci următoarele meciuri teoretic ar trebui să înceapă la ora 7, dar cred că o să se mute meciurile, că abia a început Furia cu Legacy. Se termină meciul ăsta, se extrag meciurile și încep următoarele meciuri. My guess ar fi că o să înceapă undeva aproape de ora 8. Dar vedem. 140.000 la Gaule și acum a început meciul la el. Oh, ce le faci, Folenzau. Yeah, that's huge because the M4 hit the deck. That's an M4 provided by the bonus money from Queserado's SMG in the last round. They can now recover it as well. And Legacy haven't tried to take advantage of anything of that mid push. They haven't gained any space elsewhere. It's 3 players huddled around the double doors. Vezi că poate să... Legacy, a little bit frozen. Cine e eagle la Legacy? Colzera, nu? They have to go for information peaks. They're playing with the advantage. They don't have to go hunt anything down. Still, Cello's going to get a little aggressive behind the box. SMG, you turn that corner a little bit lackadaisical, and that's going to chew you up. Legacy still have not budged. Colzera eagle. Știe, mă, pe Fallen, nu-l știe în capul lui. Mă, dar trebuie ăștia. Going to be a Molotov thrown. Is he going to peek behind it? He'll certainly hear it. It's a big clue. Yeah, he peeks right away. He doesn't see anyone. We'll fall a little bit further back into the bomb site. How do they break through? Sure, they've got the grenades down, and that's cool. They can clear out the tunnel. They can kind of get a little bit of a sense of what's out there. Oh, nice shot. That might open it up even a little bit. So going to get the shot on the Yuri. Suddenly, it's spun around. They're not out of the woods yet. Fallen is out here. He's got the Galil. Could he see anything? No, not quite. He's sneaking close. There's the shot, and he was ready. But Coldzera beat him to the punch anyway. Queserato now 1 versus 2. Should try and clutch this. He's going to take down Coldzera to begin with. Barton just on the ramp. Looks like Queserato has the idea. la Gaule. Stai, mă, că n-a început. No kit this time. It's a really, really long time to be sat here. 10 seconds staring at the ramp. Gonna go for it. Wow. Just holding it in, doesn't come off. Vine. He's gonna be there last second to pick it up. My God, it's close. And that's gonna be the round for Legacy. Știa că n-are dev, băi. Nu dați cu Legacy, deci dacă pierd Legacy, dacă bat Legacy ăștia... De fapt, stați mă că voi aveți la 0-3, eu am pe extatic, deci pot să țin cu Legacy, că oricum pe Furia nu i-am la 3-0, deci cumva e... Haide, băi, Legacy, băi! Acum realizez că eu nu am pe Legacy la 0-3, că eu nu pariez împotriva lui Coldzera, regele. Din principiu, na! Cât mai stă, bă, ăsta la aici, mă, lăs, mă, nu-l verifică nimeni, incredibil. Bomb is at the B bomb site. A băgat în boscheți, ca Seratul. Seratul, s-a băgat în boscheți. Băi... Ce faci, Patrick? E mâncați-și gura ta, ne-ngrop. Nekiz realizing where the rest of them are, they can call in for backup, go on a bit of a hunt. This is really, look, in these rounds that Fury is losing, I think there's a little bit of information to gather from him, right? This is 3 rounds in a row where we've seen Legacy challenge that mid smoke.
Like, you know, the first time they just busted through it in round number 2 to get those 2 kills. But ever since then, they've kind of been exploring and investigating, turning into the corner, looking over the edge of the smoke to the player jumping up ledge. That's information for those mid players once the gun rounds come out of what kind of fights these guys are looking for. And you're going to be aware of that potential. Că drac, nu prea mai au, de fapt, au mai făcut niște fraguri cu ei ăștia, trebuie să aibă bai, ok, mamă, multe SMG-uri, băi. O să joace agresiv aici, Fallen utilități fără armură, greu, băi. Greu, armuri mici. În condițiile în care ăștia au deșcătorul cu Galil. And Caserato's just going to jiggle with a molly out towards A main. He'll have some attention. Coldzera being boosted up. So he's been studying. He knows what was coming, but Și ești Coldzera la cor, mersi frumos. Păi frate, Coldzera asta și niște sală. Ne vedem în câteva luni. Also utility taken out of Caserado if you want to eventually, if the mid round works out that you can go back towards the A bomb site or go through Donut, you know smoke molly has already been used there. There's not a whole lot to delay in the late round if Legacy ever have to call an audible. See anything through the middle. Fallen can't really call it clear, but Ce ăștia la B pe ei? the kill that he was looking for. Are you requesting smoke? That's suspicious if you're Fallen. You've just rotated back through TT spawn. Now you're towards the donut position. You're gonna be like, all right, they smoked it off, so probably something's going on in the middle. I just can't see it. And with the setup that's being run at the B bomb site, Furia can't afford to have any of these players drop back and cover middle from behind the cube. Nu mai sunt bine. S-a dat în spate Yuri ăla. Has that kill traded off by Cello. Yuri's up next. He's in the open. B ramp is smoked off for the moment, so he can't get spotted, but he's in a little bit of a dangerous, awkward position, and here is that adjustment in towards Donut. Ce faci, Fallen? Yes, you needed to hit that one every single time. Caserado, he's going to try and make up for it here. It's still a 3 versus 3, 10 seconds. What a flashbang and what a position to take. Caserado surely has won the round based on that. Yeah, they can't plan anymore. It's done. It's over. What a heroic flashbang and swing with it. As he's swinging, he has to turn from the flashbang as well. Wow, ce le faci cu Caserado? Ce upset, mă, că i-a salvat cu Caserado ăsta, ești nebun. Era direct 5-1. Ce le faci, băi, cu Caserado? And it's really the only option he had. Yeah. Yeah, because once if they get the bomb down, they can air around Donut, they can fall Da, am înțeles că la Game Origin orice ar fi cu SO, am înțeles asta, am înțeles, da. Hard to dig them out of that one again. Okay. Got a real game on our hands early on here. 3-2. Tell you what, though, even in a victory, it's worrying seeing Fallen miss that initial upshot. Yeah. That's when you expect to someone with his history and an offer of really any quality to be able to nail. Cello gets into it, a bit of an engagement. They're challenging at B ramp, and he steps forward through the smoke. Very dangerous. A lot of pressure on this B bomb site, and now it comes in full force. Speaking of Fallen, he did hit that one through the smoke. Neck is going down. Might be hard to put the ult back into use here, unless they come right through. They're thinking about it. There we go. Coldzera as the smoke fades and a flash. Ce le faci, Fallen, sau 5 ai revenit? Exactly what we know and love about him. All right, all my concerns will take him away. Nice shooting from Fallen. Triple kill in the round around Cube. Negating a lot of that danger. And it's all tied up at 3. No bomb plant, no bonus money for the Legacy side of things, and they're going to have to sit back onto pistols. So Furia feels like they've gained control. Smoke blown open. Nekis goes down easy. That Molotov was thrown by Legacy as well. It's almost like the spread prevented them from pushing around that corner to putting Fallen in any kind of a danger. Yeah, it worked really well. And Coldzera there was trying to, I think, play with the timing. Grenade on top, and Cello. That is devastating. 3 kills, 2 of them, and then the wallbang at the end. Le-au pus un pic de frână Furia. Back here because why not? Nice utility work. Ce fade obraznic care Fallen, a venit în Europa, mă, fac băieții ca lumea, nu? Sau cred că a venit direct așa, nu știu. Dar nu mă, s-a tuns 100% în Danemarca că n-avea cum să aibă fade-ul ăsta obraznic de acum. Deci ei au venit după 14 în Europa, teoretic. Nu avea cum. Legacy did obviously return, losing the pistol, but winning that second round and winning, you know, the one after it as well. I don't think they did enough with a kind of early economic advantage over the CT side. I don't think they got enough production out of that kind of early advantage that they gained. Yeah, that's maybe true. Oh, it looked like they wanted to do it again, but
Da, mai sunt meciuri. Mai e o serie de meciuri, mă, tot ce s-a jucat până acum se mai joacă încă o serie. Se joacă echipele care au bătut 1-0 cu echipele cu 0-1. Doar că ăsta e ultimul meci pentru că a fost la Enso Overtime. Deja trebuia să termine aici. Trebuia acum să fim în pauză. Pauza dintre meciuri. Dar o să termine meciul ăsta, o să fie o mică pauză și pe care încep următoarele meciuri. Ia să văd dacă se scrie, dar o să scrie pe Discord, cred, când încep următoarele meciuri. Ia să văd. Surely are. There's a real opportunity, but it goes the way of Cello instead. He's stolen that AK on the CT side, and he's going to win out against Barton. Yeah, actually a pretty awkward engagement. Extended fight. Cello was probably getting a little bit nervous that he was going to be the one catching the headshot. Art just hanging out. Lado jumping for information. Art's not budging. He's got a teammate. Yuri now joins paired up. Stai că s-a întrebat acum care e faza. Damage back away. Art peeks, gives away his position, but all is not lost. Held the attack at bay, and that smoke can cover his fallback. Just a guessing game here on either side, but it's at the cost of legacy because they're running out of time. 27 seconds at the moment. Am întrebat aici băieții care eu cred că o să fie pauză la fel pe toate streamurile, doar că pe streamul B o să fie mai multă pauză, ceva de genul. Speaking of fascists, that's a really nice counter grenade Cele coming out. fascelo, băi. Absolutely wrecking them on approach once again. They just can't make their way through. Gol Hermannstadt, mă. But it doesn't really matter. That's actually disgusting from Cello. That first engagement was a little extended. It's almost like that got him lined up, that got him calibrated for the ramp peak. Those two follow-up kills are absolutely beautiful in contrast. 10-5 for Cello. Ah, că a fost fault aici sau ce? 5-3 lead for Furia. Offside. Also denying some bomb sau fault, offside. Ah, nu e, cred că îl ține la 7. Cred că îl ține la 7. Papa Dinamo, hai că papa ești nebun. In the last few rounds, he rush again. This time with Tech 9's nade again is going to soften them all up. And another nade kill for Cello. Yuri's blinded, but into the smoke, Dumal loses track. And this is no problem for Corecție! They'll handle this kind of a push all day faci un gol! Haide Dinamo, faci un gol! Damage does Cello have at the moment? I feel like it's got to be so much. Au plantat un card, dar îi bat, mă, furia ce-ai. Inexplicably, the bomb got to get planted. Frumos, băi, frate, băi. At least they get the $800 bonus on each player for doing that. Pentru că ai spus Papa Dinamo nu meritai moderator Alin Man, dar apreciez susținerea timp de 2 ani de zile. Chiar dacă ești FCS-bist. Pe locul 15 la Fantasy când pot. Cred că poți să dai undeva tu de top, ceva de genul, să vezi pe altora. E bun, Fabri, mersi de follow. It's not bad. Well, you know, in fairness too, they have gotten 2 B rushes. One with unarmored Glocks, one with armored Tech 9s. Yeah, that's how it works, I guess. It's going to pad the utility stats quite a bit. Round number 10. Oricum ce mizerie de gol. From Legacy to try and salvage things a little bit. I can't really blame them. I felt like they were doing a good job winning some of the mid fights early on. Maybe it's worth going back to check if you're going to be able to do that now. You need something. 6 rounds. Ce se întâmplă? E gol sau nu e gol? Decent for Fury at the moment, isn't it? Sau până o luăm când trece timpul. Timpul trece, tu nu treci. Nu-ți fac Dinamo deloc, dacă chiar o mizerie de gol. Ce vrem, aia e bun. De cum se analizează sau ce? Că s-a dat offside, acum nu s-a mai dat. He's kind of taken that responsibility in the early going, and obviously with the op, he's not going to be the only one pushing down whatsoever. You could see even him and Art behind the red room smoke at the moment. Yuri does fall at the B bomb site. That's a push down B ramp. And Furia has got to be really cautious about what their next decision is, because Caserano's now been pressured. Dumped his utility to block the choke point upon spotting an opponent. Yuri's fallen at the B bomb site. They need to be very careful where they position their players, or else they're going to be spread way too thin. Fratelor, nu m-am uitat la Dinamo Liga 2 ca idee și de la mână Dinamo nu retolerează, chiar are un lot bun anul, după iarnă. Iar ce mai valoros lot din play-ul Dinamo. Per bani, acum, ca jucători, ca chemistry, ca alea, mai bune alte echipe, ce nu Cluj își pare mult mai bună. Dar vă uitați că Dinamo a jucat bine și cu Rapidul, putea să-i bată și pe ea și practic au făcut un singur meci rău Dinamo.
Un singur meci rău au făcut cu CFR-ul. Și nici ăla rău total. Au fost la un moment dat. Haide băi, Legacy, băi. E gostă camera var. Eu sfundat și l-am ținut în joc. Yeah, maybe if Art gets that kill, they can build upon it. They feel like they have some standing. Maybe he can get some information, but it all falls flat. But you're right. With the money in the bank, the risk isn't the worst thing in the world. Mișcare, mișcare, haide băi băieți! Ne pup SpongeBob, prima lună, bine ai venit, așteptăm pe Discord. Ne e gol de sunt parta. Războaie, dar ce suport ești tu al echipei dacă tu nu te uiți și ții cu echipa ta chiar în timpurile grele, cum a fost Dinamo Liga 2? Păi ce, ți se pare că acum sunt timpuri bune? Sau vrei să-ți explic că pe lângă echipa Dinamo mai am și o viață personală și poate timpul meu la ora 1-2 e mai important decât să urmăresc Dinamo Liga 2. Ei nu-mi dă de mâncare Dinamo, susțin echipa asta. Și am susținut-o și financiar și eu susțin ducându-mă la meciuri și așa, dar dacă nu consider că e o chestie relevant, pentru că fotbalul și sportul, da, intră la categoria entertaining. Dacă eu nu consider că e ceva important pentru mine, nu o să fac chestia asta. Sunt priorități. Prioritățile mele au fost întotdeauna cantorul, după care fotbalul. Deci, prefer oricând să fac stream la ora 1 decât să mă uit la Dinamo Liga 2, pentru că fotbalul e execrabil, n-ai ce să urmărești acolo. Sorry, chiar e execrabil fotbalul din Liga 2. De ce ți cu Legacy ăștia că pierd picăm dacă câștigă nu ăștia? De ce nu, frate, joacă Colzera, regele? Nu sunt ultras, n-am fost niciodată ultras și nu înțeleg fenomenul de... Adică îl înțeleg, dar mi se pare exagerat ultrasul ăsta. Adică e mișto să ții echipa până în punctul în care te bați și intervine cu petarde, cu dalea, mi se pare deja penal. Dar, mă rog, unii încă se spălați pe creier de alții care, na, de pun peluze, de pânalea, de pânalea. Faceți o grămadă de căcaturi, vă stricați viața pentru unii sau alții. Fallen's a player who really needs a lot of individual confidence and needs, to know that his teammates have a lot of trust in his decisions and sometimes if it's not there. Acum are logică că ți-am zis eu și după n-avea logică înainte dacă nu mă uitam în Liga 2. Uite-te tu, frățior meu, în Liga 2, dacă consider că timpul tău e atât de neimportantă că să urmărești fotbalul Liga 2. Nu suporter de rezultat. Nu tipul ăsta ce făcut pe teren, dar ce fac ăștia, bă? Bă, aduceți faza pe live aici cu o analizăm imediat. Aduceți faza cu analizăm noi aici pe live. He's the last man standing here for Legacy, and they need to win this round. They absolutely need it. They've already fallen very far behind here, and the retake is looking solid for Furia. They're eliminating all the possibilities, and there's a team they've got so much money, they're not going to care about that. Offside, băi. Nice round from Furia. Offside, nu? Offside. Băi, ce analiză bună, băi, frate, băi. Așteaptă să ducă smoke-ul și după ea o decizie. Care că s-a dus meciul până au analizat ăștia aici de bun. A fost în minutul 11, 5 minute de prelungiri. Și Liga 1 e o irelevantă din punct de vedere fotbalistic, pentru că se joacă foarte rău, foarte rău față de orice înseamnă primele 5-6 campionate unde se plimbă mingea aia de la unul la altul, se pasează, se face progres sau ce. E rău fotbalul. Dar asta nu înseamnă că nu e un mod de entertain bun, adică îmi place și să mă duc la stadion când pot, când îmi permite stream-ul și așa mai departe, dar nu mi se pare că am pierdut timpul și uitându-mă la fotbal în Liga 2 mă ajută cu ceva. Adică pe mine mă lua somnul și când mă uitam la Dinamo Liga 1 în trecut. Mă lua somnul full, adică full somn. Ce le faci pe col zebra? Oh, vezi că bine să prinde sending some shots through, but not really connecting with anything, and fallen all the way at the back. Ăștia se joacă la nivelul salariilor din punctul de vedere. Mistake from anyone, but so far no one's given it up. Coldzera is going to wrap around and take down Yuri if this takes too long to come to fruition. Nu cred că aveam salarii mult mai mari în perioada în care apăream pe cupele europene. Nuke is going to get traded. Couldn't get back in time. Coldzera, like you said, ce lărg faci Coldzera, rege? They did spend a little bit of extra time. See what they could do. A last round here would be huge for Legacy. Get a fifth one on the board. They know that Coldzera is here somewhere. Doesn't even matter. He's still going to be getting the kill. At least Caserato goes down from behind and falling. He can't find that last bullet. So it will be a 7-5 first half.
Uitam, bă, din nou, n-a zis nimeni că e rău sau nu e bine să te uiți. Dacă ție asta îți provoacă fericire și asta te bine dispune pe tine să urmărești rapid în orice ligă ar fi, nu e nimic greșit, nu înțelegeți aici, dar fiecare consideră și are anumite priorități. Eu consider că adică nu consider că e ok pentru mine, da, și nu mă coafează pe mine să mă uit la fotbal în Liga 2 în România, în condițiile în care abia suport să văd câteva meciuri de Liga 1. Pe stadion e total altceva. Pe stadion spectacol mi se pare că e în tribună, nu e o experiență unică să te duci la un meci la Dinamo Parcul de Triunf. E ceva de nedescris, ești nebun. E ceva, nu știu cum să o explic. Show. That's not always going to make the difference. A lot of name power behind him, but let's be real about this Furia roster. It's never really felt like erau salarii de 40 de ani pe vremea asta, liniștit că și acum salarii mari, ești bun. Nu e vorba de asta. Erau salariile alea că primeam bani de la UEFA în continuu, nu? Că ne calificam pe acolo și pe acolo și pe acolo, da. This was meant to propel them to newer heights, and it hasn't kind of gotten them there. This is a really big event for this Furia lineup as well, much like Cloud9. If this is a disappointing run at the major for Furia, there's going to be a lot of questions to answer and kind of figure out internally. Campionatul, bă, ar trebui să-l piardă vreodată FCSB-ul, to be honest. Mai ales cum a început rapidul, adică nu-i bați pe fară acasă. Vrei să te bazi la titlu, e greu. Bă, dar ce meci frumos, 20 de minute, s-a jucat 3 minute fotbal. Rapid a fost frumos mereu, mi se pare. Rapid și Dinamo mereu a avut galerii frumoase, în orice punct, indiferent de rezultate sau ceva. Chiar dacă Steaua a avut cea mai mare galerie, da, slash pe CSB, slash, na, ce vreți voi, cum vreți să ziceți. Mi s-a părut că Dinamo și Rapid au fost mereu susținute, indiferent de perioadă. Adică au galerii, indiferent de rezultat și de... că nu au avut rezultate, în serios, în ultimii ani, între echipele astea. Ai idee cât plătești în avis salariul lunar pentru jucători? Păi, uitați-vă, chiar o să vă arăt o chestie, să vă aduceți aminte după meciul ăsta. Cât dăm Q la meci, să ne uităm la meci, să ne jucăm un meci pe clan și după vă arăt ceva. Whoever discovered that smoke for the first time is a nerd. Super nerd. We're judging them right now, but also it's beautiful. Te uita la unul care e expert în ceasuri de loc, să arată diferite celebrități care au ceasuri, spun că sunt reale, dar bro, tu crezi că Rick Ross și Jay-Z ăștia au nevoie să-și ia ceasuri fake, bro? Pe lângă că la nivelul lor poate sunt și imaginea ceasurilor respective și le primesc, dar tu crezi că la ce milioane de euro fac ea doar din muzica pe care o ascultă oamenii și ce revenue au doar de pe Spotify și astea, crezi că stau să-și ia fake-uri? Și au fake-uri la noi românașii care să se dea șmecheri și asta, dar nu și-au pe ea până afară, că n-au nevoie. Atenție, moare Legacy. Și Hagi umple sezonul ăsta este, cred că, cel mai bun sezon ca medie de spectatori după foarte mult timp, pentru că avem echipe care au spectatori. Adică în afară de voluntari care și acolo devin, dar vin când joacă cu echipe de-astea bune, că vine ăștia din București, dar ai UTA, ai Oțelul, ai Iașu, ai Sibiu, ai Clujul, care aduce spectatori. Adică chiar sunt echipe cu spectatori. Constanța, nu mai zic Farul, n-a unit cumva viitorul și cu Farul, care era echipa pe care o susțineau toți constanțenii, Petrolul iar, Craiova, nu mai zic, adică ai echipe cu fanbase acum. Eu sper să nu retrogradeze din astea care sunt, sper să se ducă doar la două care retrogradează direct, că la baraj ar trebui să câștige oricine rămâne după la baraj. It's crazy. I mean, again, if they'd spent a little bit more time hiding, anything goes wrong there for. Dacă vă uitați seama ce minte are băiatul ăla de... Ce-l duce pe el capul, că s-a uitat la un băiat cu ceasuri de lux la celebrități și că ai ales doar fake-uri. V-a nebunit Panda Baio pe toți, mă, ești de bun, numai branduri visați, numai alea. Calmați-vă ce asta, în 2024 nu mai e nicio șmecherie să ai branduri pe tine, înțelegi? Toată lumea are branduri fake, dar nu mai e nicio șmecherie să ai branduri. Șmecherie e să porți ceva ce te avantajează și să fie calitativ. Să simți tu bine materialul respectiv, să stea bine pe tine, să te simți confortabil. Nu e șmecheria să ai branduri. Toată lumea are branduri, crede-mă. Nu mai e nicio... Nu știe nimeni, ești de bun, care e ăla, care e ăla, care e fals, care e adevărat. Nu mai e nicio șmecherie. E grea runda asta pentru Legacy. E grea, mai am un singur smoke. Dacă l-am pe Cășeratul aici... Marele bait aici. Did he not see it? I guess he didn't. Queserato.
Wow. How much of a gift is it? We don't know yet. There's also a pusher from the CT side over at the A bomb side. But yeah, range, he actually wins the fight. He just keeps it going. Finally, they're going to be able to hunt him down. But it's not done yet. Look at the C spawn position here. Yeah, this is huge. Cello almost looking for Mamă, uite ce a tras long range. Fallen with the Tech 9 inside the site. Yeah, big issue now. This time there is a kit in play. They're going to be a lot quicker with it now. The defuse. Lato does go down. Fallen traded immediately, and now the double setup here towards this position. They do get the wall bang, and even a dink on the Cold Zero. My God, they could have won that round with maybe one more bullet on the Cold Zero, but it's not going to happen. Legacy will win this round. What a retake. Nice attempt from Furia, as you said, so much damage. That final dink from Art. Mamă, ce ocazie! Finding a way to have impact with 3 health in that Mac 10. He found a perfect Cum a tras ăla la lui, bă, mâncați-și! And I'll say this too, good on Cold Zero for aggressively going and hunting down that kill. Cum a dat mă ăla la lui? Ferească Dumnezeu, ia vedeți aici. Nu mai arată. Doamne. Doamne, ferească Dumnezeu. Bă, bune rațele și vânătorii. Show-ul de pe lume cu Herman și Taru, băi. M-a sărit la chat așa. Doamne, ferească Dumnezeu. Yeah, that is surely worth keeping in mind. Think about the money that's behind either team. It's not really that much. Doamne, doamne. And I mean, Fury have done a pretty good job of keeping some money in the bank. 1900 on Caserado, 3 other players over 1,000. Are Dinamo 6 fundași. Nu 5. Still having weapons to make this dangerous and actually controlling the aggression, but the counter flash is Oleu, ce flash le dai loto. Nu, Bartin ăsta da flash. Vezi că poate să-i bată ăștia pe Furia. Atâta vă zic. Nu e gata meciul, că n-au bani nici ăștia, dar poate să-i bată. Dacă iau și runda asta și următorul half-buy, 97, poate să-i bată. Poți să-ți dau contul să deschizi niște cutii? Păi, dacă îmi zici ce buget ai pe cont, îmi scrii pe Instagram și se rezolvă. Takes it from being probably still like an 80% chance to win to way higher than that. E greu cu latte macchiato. But it looks like Legacy are about to take the lead. Atenție. This is really the only play you have is allow Cello with his AK-47 to try and get something going. Smoke out towards long. Fallen leads the way with the Tech 9. There's the kill. There's the follow-up. Cello and Fallen have cracked open the site, but they've still got plenty more to contend with. Cello does eventually fall. Oh, it's another thing. Fallen, he actually finds the kill, and now it's just Cold Zero left the bombs getting planted. Last couple of seconds, there we go. Fallen up against Cold Zero. This time it's the student coming out on top. Legacy with a 1-round lead. How good he is in clutches all throughout his career. Cold Zero brings out another one in 2024, the Copenhagen Major. And another one from Cold Zero. Fallen in Caserado doesn't even let him get off the bomb. I was waiting for the world in which they just double swing on each side of those boxes, and there's just not even the time for it. Again, though, this is another round. It's got to be so tough for Furia. They get a ton of kills. They get some beautiful shots, but how many times is that? That's like the fourth time we've seen them get fantastic kills so close and just lose the round at the end of the day. But here's the thing. Apar n-am, nu pot să zic că mă interesează atât de mult. Va, dar cred că și aia și atinge scopul, practic, faptul că nu știu, atinge niște subiecte și aduce ceva nou, că sunt foarte multe personaje, să zicem așa, la noi copiate de și în trapper și în toate astea, adică tot foarte mulți artiști ăștia care practic copiază personajele altora, se comportă ca alții, deci nu e ca și cum e prea multă originalitate în muzica românească. Se joacă bă la Herman Star aici, bă, dar mamă, dar-i cocoșează ăștia pe Dinamo, ești de bun, nu mai atacă nimic. Bărbanul se atacă dacă știe că e real, dar cred că trebuie să se atace lumea la... Yeah, that's a good way to jump over onto the railing and negate that Molotov that's thrown on the boxes. So Furia might have thought they wouldn't have to contend with the player peeking lane from ledge. Nu ai cum să te ataci la melodiile lui Erika Isaac decât dacă știi că faci ceva greșit în viață în general, dar nu ai cum să te ataci, că nu... Dacă ai un minim de cod moral, ești pe spate gaming. Jackson ne comentează meci. N-ai un comentariu pe fundal, pui meu.
worrisome for Furia. Legacy can win this next round. Deny any bomb plant for Furia. Maybe they can start to convert and make a little bit of bank. Getting a kill there, but next Dar de ce Nechiz te bați aici tu 5 la 3? De ce te bați tu Nechiz aici 5 la 3? Că putea să fie nu... Da, e premiul la League of Fantasy. $50 locul întâi și o să fie la fiecare fază. Asta câte $50. Deci în total $150. I think that's got to be the alarm bells that cave is going to be a point of contention, that there's going to be some danger if they turn this corner. So while Legacy aren't stopping them from planting the bomb, they're in position to wrap around in this retake. 3 versus 3 as the wraparound is been called upon now. Reducere coming in from the back line here. He's got the M4 in hand, looking to see if he can find an opening. No kit. Oh, there is one on Reducere. He's going to get found right away, so... Mamă, ce bine s-au dublat ăștia aici, da? Și acum se întoarce meci. Nu, îi bat furia acum. Îi bat furia acum. That was a 4-on-3 in the favor of Legacy, and CSRADO evens that into the 3-on-3, and obviously fantastic cover of his teammate who's stuck inside the bomb site, just playing by sound cues. Wonderful round from CSRADO, and that's finally the breaking point. That's finally the round that Fury has been searching for this whole half. It takes all the money away from Legacy. And they have to force up 5-7s, P250s. Mamă, ce dominare Hermaștaru, băi. But Furia now have economic control, and as long as they don't stub their toe in this round, they should have a huge advantage to get up towards 10 or 11 rounds before there's really a whole lot of fight back and resistance from Legacy. Tied up game. The money just breaks immediately for them. Yeah, this round is almost done already. Double setup towards the donut position, but FAMAS smokes are going to be coming up here. They're going to try and see if they can run their way through. It's a pretty interesting headshot. Ce greșeală faci, Velkovski? Mă rog că e Gabriel de Moura acolo, regele. Doamne, ferească Dumnezeu. Uite-l pe ăsta în spate pe Iurica la unde e. Se bagă, dar n-a. Crazy retakes, and there's only 3 players here. Art better be fantastic, but he gets distracted. What is happening? No. And they know Yuri's position as well. This is a catastrophe. Absolutely. Legacy, regii! This should have been no way. Când ai timp să deschizi 50 de cutii HX pe Onyx sau HX? Te pup, Merlin. Pana mea, între meciuri, nu știu neapărat ce să zic. Cred că după meciul ăsta dau direct Q la clan, că o să fie pauză, cred că o oră. Și după deschid dacă e. Ia ce asta pe Discord. First of all, there's a Mac 10. Cello's going first with the AK. Art like turned around to look at CSRADO and then gets Auzi că încearcă pauză de 45 de minute. All of a sudden has to speed up. He has to give away the advantage of surprise because his teammates have all died at the bomb site. Gata și pichem-ul. 0-3 Legacy-cică. Nu, bă, nu pariez versus brazilieni, băi frate, brazilienii stă altceva. Mă, dar ce l-a trasă la acolo, 5-7, ai. Bă, sincer, eu țin cu Legacy, dar în acest timp nu mă deranjează nici Furia. Eu nu vreau să țin, adică eu n-am Legacy la 0-3 și Furia eu am la 3-1-3-2, deci cumva trebuie să piardă o meci Furia, știi ce zic? Și șansele, de exemplu, ca Legacy să facă upset versus Cloud9 și ăilalții sunt mai mici, zic eu. Dar oricum, tot... Mamă, adevărat, nu mai difuzări aici. Ce mi-e stres. La suvenir îți dă mapa din care ai ales tu suvenirul, da. Adică alegi meciul și... Getting a free A bomb site is not exactly a guaranteed victory. No, it's a big step in the right direction, but still when the rest fall and taken down Reducere. Headshot through the smoke. And running wild, aggressive as always, taking down Nechiz. Time to save. Yeah. They're going to win it with that aggression. The good fortune of falling, going to kill through the smoke, and then the push through with Art with the Mac 10. Off that gap that's created in Legacy. Bă, nu știu, mie mi se pare că gen ăștia care a spus pe brazilieni a spus doar pentru că n-ați urmărit în general NA-ul. În NA acolo chiar se joacă și brazilienii au un nivel ok, adică s-a transmis multă experiență acolo prin faptul că
Există Fall în Colzera așa, adică nu joacă prost brazilienii, știu, au un stil de joacă, știu ce trebuie să facă. Acum, nu știu, cel mai safe mie mi se părea să pui Ecstatic și Linvision, dar uite, și Ecstatic au avut un pic derby cu Cloud9, adică nu e ca și cum e vrei cu 100%, dar Linvision aia ar trebui să o lovim cu toții, nu știu. Picola de 0-3. Mamă, e roșu Fallen, e full focus pe meci. Mă rog, NSA, pana mea, Americas. Se joacă mult între ele alea acolo. Throughout all of Counter-Strike, it feels like, you know, sometimes no matter what the level of the two teams or how much they seem like they're, one team is 5 steps ahead, 4 steps ahead, they always get a little bit grimy and close. It's true. Oh, he was banking on the reload or at least the retreat once the initial burst was coming out from the AK on the other side, but couldn't find a player back there. Au dat toate flash-urile, bă. Out of flashes for the rest of the round. E importantă runda asta aici. Cine ia runda asta, de fapt, nu e. E importantă pentru Legacy, pentru Furia nu e, cu Furia au bani. Presiunea e pe Legacy acum, cu runda trecută. Din Furia ăștia au bani și runda asta, oricum. Și dacă iau Legacy runda, tot Furia sunt. Cred că e bunul egal la ce se joacă, logic, dar eu moară, mă, îi bat mă herma ăștia la ce se joacă. Nu cred că scapă Dinamo tot meciul cu 0-0, sincer. In this matchup, now he's locked in and he can't really get out. That's where, you know, if they had a flashbang, someone else could have maybe thrown it for him and helped him out, but they just don't. Instead, they smoke up towards the B bombs. Oh, it's a huge miss smoke, but maybe it doesn't even matter. Fallen will take it as an opportunity instead of an obstacle, and will take down a player. Cello drops next, still a 3-on-3. Another bomb plant here for Fury, and oh, and a grenade onto Lato at the corner. This flank is everything, though, especially with that grenade kill. Fallen's not aware of it just yet. Back turn, coldzera's got that. He's found another one on his former in-game leader. And now the retake is on. Art steps out of cave. Fury ready for coldzera, but didn't get the kill anyway. Now it's just Art left, playing around the smoke. Ce le faceți, băi, Legacy, băi? Ce rundele luați? Legacy up to 10. Homeboy's clutch as hell. Still, he's got the clutch factor still. He reads it so well. What a wild triple kill to do, and coldzera keeping Legacy alive in this. Oh, no, coldzera prime, băi. Flanks Fallen, reads Yuri coming, catches. Was it Art coming out of the smoke? Yep. coldzera prime, băi, frate, băi. Câți are Gaoleșat? First half, this is he's playing such a fantastic game. Excuse me, actually earlier on in this half. Yeah. 10-9. Lost his sidekick in top. 170.000, am zis 200.000, dar aparent. Na. Mai încolo o să fie. Oh, și dai publish. One round difference. Legacy. Da, coldzera e gâlă, da. E gâlă star player, e duitor coldzera. But somehow they're keeping toe-to-toe with Fury anyway. Te pup Zen 11 luni, sărna. Mid control in favor of the CT side here. Probably that's a big problem for Fury if they want to go for this B attack, right? They kind of probably need to clear out some of the middle at least. Yes, feeling uncomfortable. A little bit more time has passed now. Out of the slip out of the mid position in Fury. Are they just going to go straight up the ramp? I feel like at some point they have to check the middle. Iar nu mai au ăștia utilități ăștia, mai un pic. Yeah, there we go. Molotovs in the middle. Smoke long. Smoke Just short. a little bit of presence there. This time the smoke hits. Cello's poised and ready to be activated. Art spotting a jump. It's tense. Furia are dedicated to this B hit up the ramp. Cello blinded. Lado swings out. A double kill from him. No. K-Serrato finally trades it off, but the damage is done. Nice. Barton Ce le faci, Bartin? Looking for another headshot here. It's a long spray. I don't know how, but K-Serrato comes out on top. Not just to get Barton, but to get Zumao, who is right behind him. He should have been traded right then and there. coldzera wrapping up behind. Look at it, see if he can maybe hunt it down. It's Fallen on the other side. Let's see if coldzera can go 3 for 3 in terms of beating his old captain. I know you need the help. There's Fallen. N-ai, mă, nicio șansă. E greu, mă, cu coldzera. Orice
Tá correndo, Falezão! Tá com medo de mim, tá? Mamă, pare personal! Yeah, I got some words for the old boy and he should. That's clutch 1-0 after Sibiu. clutch after clutch from coldzera. Cum mă din faza asta mă ajunge golul și se recuperează și minge. When an opera peeks you and sees you with that little jump over, it's really hard to work into that. But again, mamă, ce mece, gol, respinge portarul, dă gol cu bară. Doamne, ferească Dumnezeu, ești nebun. Dar oricum merita golul ce ai, au dominat termaștea de au omorât 10 ocazii, 400 pe poartă. Au cocoșat hermaștea, ce ai. E greu, mă, dacă nu joacă ăla, Knahore ăla, e dezastru, rău, Ilicic ăsta e petardă, ești nebun. Chiar e petard de Ilicic, e foarte, foarte greu fără. E greu rău de tot. Furia wants to put some speed behind this round, but they've been slowed down. I think the grenades have persuaded them otherwise. Smoke goes up. They're going to try and throw in all the grenades that they possibly can to the bomb side. It's Cello with the opening, taking down Barton. That's what they needed. Dumao here should be able to catch the kill on K-Serato, and he can, but look at the pressure that's being applied anyway. It's going to be another bomb plant here for sure. Yeah, but they've won a lot of retakes. Oh, maybe not this time. Nekaz tries to come through the smoke. And you can see all of Legacy starting to back away. coldzera with that op. Gonna chuck himself along the wall, look for someone to push into his position. He's got the first. Furia not giving up just yet. They're gonna hit double digits, one round back. And coldzera can't make it. What a catch. That is huge. Lado, not enough health to really do much of anything here. Otherwise, I'm sure he'd love to fight for the AWP, but I don't think that's going to be very successful at the moment. Two people waiting on the other side. Furia will get a 10th round. And they steal away the AWP. So, yeah, Lado probably the best thing they've done here. Just stay put. Mamă, e direct standard overtime. Standard Brazilian overtime întrește, ești nebun. Oh yeah, they are. It's actually quite funny. It's so tense at the moment. And the nice thing about it is because of the style of game that they've played, constantly buying. There hasn't been any real save rounds in the second half. It's just been Legacy holding on with what economy they're given, isolated round wins. The bomb has been planted in every single round of this second half. 6 of them have been retakes into diffuses. What a game to have between just, you know, two Brazilian teams. It just drags out this long. And think of the implication of that too, because it's like Furia keeps having the economy low, but Legacy has to buy every single round. But because Furia is still losing them, the losing bonus is built up. They're getting bonus money from the bomb plants. They're constantly being able to buy, constantly getting fantastic chances to actually take control of this game. Because they have the most money. It's just this clutch factor of coldzera. You cannot underestimate how important it's been for him to have these late round performances. Get a witch. Are they going to hear it? Bine, dar acum stau să mă gândesc, cred că și când a fost în tură la 1-0 ăla, tot așa a fost un pic norocos, parcă. Luckily for them, the bomb is on the other side. That would have been the real disaster here, and maybe Lato can secure things. Atenție mare, Legacy. As Legacy pick up a 12th round. The snake in the grass. Nu, mă, ce, joacă bine rău Hermannstadt, chiar joacă bine rău de tot. Mi se pare că i-au bătut cumva norocos atunci Dinamo 1-0 ăla, adică au avut Hermannstadt o grămadă de ocazii în prima repriză și după a murit meciul, așa, țin minte că am fost la meci. Bun Hermannstadt, ce ai, bun rău de tot. In a third timeout called by Legacy. Fury has been out of timeouts for like 5 rounds. They've got two chances to upset Furia. And they need to take them right now. Obviously, like, you don't want to go into playing overtime here. There's already been a grueling matchup. I haven't seen coldzera this laser focused. E greu fără Knahore. Eu nu înțeleg de ce nu joacă Edgar la mă locul PatriCretu, to be honest. Chiar nu înțeleg de ce nu joacă. Sincer. His work has all been done with rifles, all been done with SMGs on de ce nu joacă? And all definitely been done in post plants. I'm counting on the Portuguese community to translate a lot of this stuff for us. Sunt multe etape. Really, I need to know what's being said and yelled back and forth. It's very exciting. Problema că uite, lipsește un jucător acolo și nu merge nimic. Asta e problema. Outside the B bomb side once again. Legacy, one round.
Da, Elice ăla e slab, bro, mereu a fost slab aici, bun, chiar e foarte slab Elice. Nu știu, e petardă rău de tot. Chiar e petardă. De-aia zic că dacă nu joacă Nahor ăla la mijloc e greu, dar și când intră schimbări, adică când intră Dan Iglesia și Elice se omoară jocul, nu mai joacă nimic Dinamo. Că nu știu ea să paseze, nu știu să facă nimic. Chiar nu știu să facă nimic. Nu știu ce joacă Edgar e ăla care, dar mă rog, dacă vezi ce fizic are și la costul 1,7 milioane, dar omul zici că e direct bandă să mor la cum arată. Și cum e fundat și intrat. Good wins from Yuri. And Art with the opening kill. Coldzera is going to step up. Said we haven't Mă, seen ora it nu with cred că e the neapărat problema. Well, he missed his chance there. And if your neck is in Dumal, you have to save. Surely yes. You have to with the money that you've got. You're going to need to drop over a weapon to Barton and Lado. Both need one. Da, e bun rog Nahor ăla, chiar e bun. Și uite, vezi, și... Dar îi omoară ăștia, nu poate să ține de minge aici, mă, fără el. Vezi că orice minge se ceapă la el și îl dea mai departe. Îl dai la el și s-a terminat tot. Apă în pământ și bap. Okay, if he'd clean up that kill, things V-am zis că e clasic brazilian overtime sau e bad legacy. Dumal was too far away to get involved even at that point, but you know, who knows what weirdness comes out if that second kill goes in his direction. 12-11. I love the idea from Neckers. Fair enough. Bă, pe gel a zis că o să fie pauză 45 de minute, dar o să fie pauză 45 și poate să fie și spre o oră, în ideea în care o să fie un pic de prelungire la modul că echipele o să vrea o pauză o oră, astea care au jucat ultimele, Furia cu Legacy cu toate astea. Și atunci, na, o să dureze un pic mai mult, dar mai sunt tot meciuri, dar știu. Doar că o să ne și cum meci la clan între. Hai. And it all comes down to this one round. Can Furia force overtime? Or does Legacy cause an upset? That'd be quite the headline for the day, wouldn't it? It's coldzera taking down his old captain. He's certainly doing everything in his might to try and get that result through. A bit of a trade early on here, but Cello and Fallen fighting their way back. Takes a lot to try and get rid of the legend that is Fallen. I think Furia is so happy they just got that kind of an aggressive push. So very happy that that Legacy came to them on this CT side. He's got a 5-7 pushed up forward into the A hallways. That leaves 3-0. Mamă, ce le faceți, băi, Herman și Taru, băi? Well, they're coming back to coldzera. If he holds his ce le faceți, băi, Herman și Taru? E vreo vocea Desert, chiar au jucat bine și în cea cu 3 etape sau când chiar joacă bine Herman și Taru. I-au bătut Dinamo 1-0. Chinuială cu astea, dar nu iartă Herman și Taru. Feel it on the other side here. coldzera. You wouldn't, would he? 3 people coming his way. Oh, they've already seen the shadow and Fallen this time. He comes out on top. Oh, that's got to be a satisfying kill, having lost. Le-a dat drumul la cameră. It should be enough here. 1 versus 4. Dumal been playing a good game, but this am dat drumul la cameră. Mamă, vezi că el era... Furia barely managed to keep it together. Here's the nice thing if you're Legacy, though. Here's the conversation you have if you're coldzera leading this team. You just say, we just played that entire half. Mamă, de la și sări mingea de 7 ori la ăștia să mor în care ăștia. Dar oricum i-au dominat, mă, ce că au avut 700 de ocazii. Adică și ce mea că era 2-0, ce mea că și tu 13 ocazii. Full domination, n-au jucat nimic din nou, nimic. Now it resets. And let's prove we're the better team. Op is out in the hands of coldzera. Kits, Molotovs, smokes, every nade you could want if you're Legacy finally in your grasp. Some control outside of the bomb site. Bit of a forward position for Barton in this round towards A on the CT side. I kind of like that. Dumal, it is risky sticking around once you've been exposed like that, but 12 noaptea, ce aveți, mă, ce la 1 se termină azi. Ce 12? La 1. Oricum e lejer, ești nebun, ce aveți. Lejer pe spate, 10-11 ore de stream pe spate gaming. Știi, 4.000 de like-uri, dacă vreți, poate mai găsim 300 de persoane care n-au dat un like. Să facem 4.000 de like-uri, ar fi frumos. More people keep streaming in. That was pretty aggressive. Barton's going to get completely caught there.
3 people taking it on themselves to try and clear out the cheetah cave and coming out short. Furia looking real good to take the first round of overtime. Noi, mă, Vlad, nu o să obțin niciodată Now they're 3000, just garantez paused and niciodată. waiting for any kind of E response imposibil. or rebuttal. Fallen with the shoulder peek, sees one in red room. They know coldzera's alive as someone who plays the A bomb site, so just going to shift immediately into attack B. And it's all on Dumao, and he gets nothing done. Cello, beautiful headshot. He's up to 21 kills on Cello. Bomb planted. Furia's going to take a 13-12 lead. Dinamo și pe locul ăsta la baraj nu are probleme? Bă, da, n-ar trebui să ai probleme cu nimeni de Liga 2, dar ideea e să scap de baraj. Mai ales că, uite, cu ea și-o jucat super bine, puteau să se bată, pe voluntar cred că se bată și pe Botoșan probabil, adică ar să mai facă niște puncte, zic eu. Dar o să fie greu deplasare la oțelul. Ultimele etape cu U și cu UTA grele, dar poate nu o să mai tragă ea la nimic și o să fie mai lejer. Cine știe, poate, na. Finish what they started here, Legacy. They had 2 chances. Ce s-a anulat ăsta? 12-10 scoreline to close it out. Fallen and CLANUL are combined 7-0 in opening. S-a anulat golul ăsta sau ce? That ain't bad. We take those. Bă, dar nu se mai aplică regula aia de overtime, mă. Oh, Art's in some trouble. Molotov extinguished by a smoke might have just saved his life, but he got caught in a trap of utility. Ah, never mind, sir. Acolo. Kind of often happens outside of the bomb site there. It's a bit of a haven for grenades raining down really on all sides. Bomb being brought back on the Fallen. Regula. They want to create a bit of noise towards A. Just try and sell Regula the idea. overtime-ului. See if they can keep the 2 people on this side of the map. Still need the entry over at B, but we'll see. Giving up, yeah, it's close, but there's not a lot of like utility. You have to like sell this with a body, right? Like there's one smoke, there's the one Molotov spended, so they're showing that they're just progressing to take A main. A little bit of a lurk smoke to cross over to big box, but no one from Legacy biting. In fact, they just drop a piece of counter utility at the B ramp, which completely negates what Furia want to do, is build off this A fake with this ramp push. Blowing it open right at the end. Coldzera, it's a great kill and an even better follow-up. They line up for Dumao, and I mean, it looked like it should have been a double kill as well. Taking so much damage, Fallen. No chance to escape. The bomb's on the ground here. That's such a sick round from Legacy. That's such a perfectly timed smoke at B ramp, and I mean, you can just see it stalls Fury out to the point where it's like Legacy who get to make the play. Like Fury just have to wait for that smoke to fade, and Legacy's like, nah, we're gonna spring the trap a little bit earlier. We're gonna blow it open. We'll be the ones to be proactive on the map, and that like little limp fake doesn't do anything. 13-13. I say keep the op out of coldzera's hands. Eu ți-am zis că nu, dacă se strâng 500, să rămân aici, nebun. E bine rău. Guess he's got to roll the play. A timeout has been called from Furia. They get a chance to discuss a multitude of rounds that have already been played. Bă, că vreau să joc și un meci la clan. Deci a zis că orice ar fi SO cu Gamer Legion, nu următorul meci. Etapa următoare după pauză, nu? Adică a plecat deja Picurenz și Pain. Nu erau depus nici Pain, nici Ens din punctul de vedere la 3-0. Da, e pe tardă rău Erice, ăla chiar e. Dar n-ai pe cine să bagi, ce faci? Dan Iglesias nu se apără la niciodată. Kind of been overshadowed by all the conversation about the battle between coldzera and Fallen, but he's been playing really well. It's been a good game for him too. Da, Liviu, poți să intre acolo. Sunt eu, tu, Mihai, și mai găsim încă 2. That's a lot of grenades at the start of the round. Towards middle. Navi și în competiție Navi la următoarea fază, care începe peste 2 zile. E da, un Navi cum să-i pe la 3-0, ce ai? Niciodată. Dumao hoping to change that. He did see somebody up there, but nobody spotted him. It's unbelievable. Grenade will land way behind him. He's in trouble if this smoke fades before he can get a chance, though. He's going to go down. The question is just how many he can take with him if he sticks here. There's the first Fallen. It just switched to a grenade, but Yuri's there to cover it. And the spam comes through from Lotto to clean him up.
But Furious punching right back with Cello, cracking open the B bomb site, but it's Lado once again in response. Yeah, he trusted in the flash that was coming over there. That's really sick. Okay, Serato and Yuri, 2 versus 3. Colzera carry. It's on the back of Yuri. A little bit low on health, so he's picked up the AWP, hoping him get a quick kill on somebody. He's no real target here that he could easily find. I do respect this from Legacy. They're really far back. I mean, obviously, you're stuck in the middle there if you're Nekis, but the rest of them, they're quite far away from the action. They're not trying to get involved in anything. Nu erau de pus la 0-3. As I say it, Gen, asta ți-am spus. Am spus exact, nu știu, n-ai înțeles, nu știu. Echipa Pain era mult prea bună ca să o pui la 0-3. Asta încerc să-ți explic. Îți traduc din română în română, poate înțelegi. Yeah, some shots ringing through, but it's not quite enough here. Coldzera's coming in from the other side, and he does actually have an HE, so there is a chance to find him with that alone. AWP right in the smoke. It's Coldzera to find him. And think of how many times they've seen Coldzera. Nu mă așteptam să aibă Pain la 0-3, mă așteptam ca NSA să aibă 3-0 și Pain 0-3. Mi-am dat seama clar că nu pot să... NSA erau de 3-0 și Pain puteai să o rici la 3-0, dar nu știu, nu mi se părea... Adică pe terenul Fire am pus doar că au traseu ok atâta la 3-0, dar nu ești pus. Iar Pain să pui 0-3 e full... Nu. The heartbreaking game that we might have here. Că dă gol Dinamo în prima repriză. Trebuia să aștept și tu echipele, frate. Dinamo fără Gnahore, anul ăsta, așa o să arate în fiecare meci. E super important băiatul ăla. Foarte, foarte important. Stai lui Colzera cu al Dr. Lupo, nu știu. Nu știu cine au unul la Legacy. Dar nici Legacy Vans nu mi se prea depus, pentru că, ok, n-au experiență și dar... Nu știu, BRCS e bun, adică știu brazilienii să joace și plus că au și jucători ăștia talentați. Nu știu, n-aș fi pus. Lean Vision și Ecstatic mi se păreau safe. Poate nu o să iasă, dar măcar sunt încă meci după prima rundă, nu? Fallen's come back towards middle. Smoke is blown open and broken open. Nekis just gets into cover. But mid control the way of Legacy. $50. Bomb over this way. They've got some mid control. Nekis. If he can stick around here, then all they need is a distraction attacking the B bomb site, and he could either catch a rotation, he can walk up behind them. A lot of ways to play this. This isn't going to be a commitment, though. There's another player, Dumao, just waiting outside of A main. So they've just thrown the execute and the utility, listening for footsteps, and they're coming right at Fallen. Yes, they are. 20 seconds, though. He clips Lado, takes him right down. This is a big problem for them, Legacy. They don't have the time to find him. They need to go right now. 14 seconds left, and they will get the kill. They open up the bomb site anyway. Art, a bit of a shot. 9 seconds here. He wants to swing to try and stop the bomb from getting planted, but he can't. Instead, Barton takes him down. It's on Yuri. They're very low on health, so there is a way for him to find this clutch here, but he's not quite sure where Barton's gone, and he doesn't Mamă, ce le faceți, băi, Legacy, băi! And Legacy, they're 1 round away. Yo, that's a huge kill, because Dumao was taking the long run all the way around to Donut to kind of confuse Yuri. If that kill doesn't come in quick, oof. But again, it's like the first layer of that defense was fine from Furia. It's the fallback and the reposition. Legacy just breaking open that A bomb site. 2 chances again. They had 2 in regulation, 2 now in overtime to close out this map. Furia have not had a shot at winning the map. It's always been recovery. It's always been about forcing overtime. Yeah, and that's what they're trying to do again now. See if they get into double overtime. But Dumao taking down Art. It's a big start. There's that fight over the edge of the smoke. They've tucked into that corner a number of times throughout their T-halves to find kills, and once again it nets them an opening. Oh, no. 5 on 4, and look at the nades left for Furia. That's their last smoke being thrown right now. Deep towards the double doors, trying to keep Legacy at bay, trying to posture like they have aggressive control.
Oricum ce e one way acolo între smoke și molotov, incredibil, nu vedea nimic ăla. Bit of noise. Fallen keenly aware that something could be happening out there. Haha, sper să faci prost cu That side of the B bomb side still, because the smoke is down. We'll see if oh, we are gonna get any. Băi, după prima asta încă sunt cărți. Și la 3-0 și la 0-3 și la toate. Deci după prima rundă, dacă bat Legacy aici, eu sunt bine. Cine a pus ca mine, e bine încă. Cine a pus ca mine, încă e bine, deci respect. Yeah, they got to be worried and concerned about the donut split. That one smoke has just pulled so much of the defense. Oricum 33% din oameni au pus Legacy 0-3, adică nu e ca și cum e vreo surpriză. Parcă era procentul ăla de au pus mulți Legacy la 0-3, foarte mulți. They realize they don't really have enough resources to actually defend the bomb site. So in a man disadvantaged situation, they're going to play ce bine a intrat la B, bă. And that's a good find from Yuri. Absolutely huge. Before the bomb even gets planted, brings it back a little bit more evenly. A 4 versus 4 now. Good grenades landing on Keserato. This one could be for the map here. Legacy. They're close now. The defuse has to come in for Furia. They don't got any choice this time. Lado swung into it. My God! What a spring out! That's the instant headshot. That's absolutely it. Yuri, 1 versus 4. Legacy Regi, băi. He's clutched so many rounds. He'll miss the shot on this one, but he's been instrumental in winning this upset against Furia. Oh, that's gotta feel good for coldzera, letting out a yell. He's taken down his old in-game leader, his partner to establish the original Brazilian dynasty, and with some young guns, he's overcome Furia. Vezi cum arată coldzera, chat, așa o să arăt și eu 2-3 luni. Ancient. And you're right, coldzera, clutch after clutch in this game. He's the only reason they survived it to get into overtime. A monumental performance from one legend over another. Down to the desk, Richard, take it away. Yeah, thanks, Jason. How's my pick'ems today, dickhead? I've been absolutely wrecked by coldzera in 2024. I couldn't believe it. What a game. Who would have thought coldzera at this stage? Like we were talking about, they had a pretty good 2 luni maxim, mă, chat, mă, lol. 2 luni maxim. Haide, bă, să ne jucăm. Hai să închidem cantorul ca să băgăm anticitul. 23 de luni se zice legat. Chat, doar v-am zis, ești nebune, doar v-am zis. Hai să vedem care sunt meciurile următoare. Și o să intru și pe Discord să vă zic exact ce și cum, adică ce echipe și de-astea. Bun. Deci astea sunt meciurile, a? Au bătut Legacy. Deci practic singura surpriză teoretică a fost Legacy. A, bă, nu, și Pain a bătut, nu? Heroic a bătut, Game a bătut, So a bătut, Ens, a, nu, și Imperial. Deci astea sunt meciurile, scuze, și Imperial a bătut pe Ens. Deci avem Cloud9 cu Legacy la 1-0, Eternal Fire cu Pain, Heroic cu Imperial, Gamer Legion cu So, Ens cu Koi, Apex cu Amcal, Furia cu... Mamă, dacă pierd Furia cu chinezi, vai de capul, și am mai văzut meciul ăsta, chat, o să-i bată Livision ăștia pe Furia și ne aruncă pichemurile în aer. Și Ecstatic cu Mongols, mamă, și aici dacă îi bat Ecstatic pe Mongols, se aruncă pichemurile astea de 0-3. Atenție mare la meciurile astea. Atenție mare la meciurile astea. Haoleu. Stai să vedeți, ascultați-mă. Da, nu-i bat, stai să vedeți. Ascultați-mă. Doamne, ferească Dumnezeu. Hai, Liviu, intră pe Teamspeak. Doamne, ferească Dumnezeu. Da, joacă tot azi meciurile, toate meciurile astea, dar să vedem când se pun pe hârtâva aici. Uite, ar trebui să înceapă la ora 8, dar până atunci dăm repede un meci. Ca să faci diamond trebuie să nimerești 5 din 10 la fiecare etapă. Liviule, joci? Salut, rege. Alo. Regele. Salut, ai prins loc? Nu. Păi și uite, exemplul ăsta era în stack, parcă și pe Matthew putem să-l păstrăm. Ai mai prins loc? Deci dacă... Liviu e prost, nu? Hai să că joacă și după nu mai joacă. N-am loc. Stai un pic că fac acum. User joined your channel. Salut. Salut. Prost. User was moved to your channel. Intrați aici. Salut. Intrați aici, voi. Bro, dar te miști foarte repede. Am intrat. Mihai, de ce ieși, mă? Din greșeală. Cum ai ieșit că ți-a moară scena? Păi spamez ca un animal. Bă, nu mai intrați! La alții, stai.
Nu mai intrați! Alții. Oricum o să vă dau și vouă bani. Bă, nu mai intrați, n-auziți? Oricum o să vă dau bani la toți plonroși și tot trebuie să prindeți loc. Nu mă las să intru. Da, frate, pentru că banesc că motolează băieții. Știu, și... mă văd, dar nu pot să dau mai repede ca ei. Uite, a prins Mihai. Hai mă, că am apăsat, am dat Free Fire acum, dă-mi, Doamne, iartă-mă. E banez, știi? Hai mă, Liviu. Apăs Costine. Gata. Tu ești ăsta, Levi, nu? Da. Regele. User was moved to your channel. Salut. Salutare. Da, salut. Doamne, ce trolează băieții, ești nebun la cap. Microphone muted. Nu mai dau next, că după, cum îi zice, încep meciurile la Major după. Hai pe respawn să ne încălzim pe JAXYYTV. Uai, low. Derby-uri puternici, ești nebun. Bă, da, hai să vedem ce zic ăștia pe Discord aici. Cum e să nu ai legații la 03? Microphone activated. Mă aud? Mă aud, da. Stai că intrase în counter și apăsasem bine rău de tot, dar n-ai cum, mă, să-l pui pe colzera regele majorului din istorie, să-l pui la 03. N-ai cum decât să fii hater pe brazilien, dar n-ai voie să-l pui pe colzera regele. Plus că oricum furia ăștia, na. Dacă facem gold, e bine. Bă, sper să ne găsească meci. Deci la 8-0-0 încep meciurile. Hai să consider că fac și eu 10 euro. Atenție. Pe de ce, am scris pe chat aici, dacă vrea cineva locul meu și îmi dea 10 euro pe Steam și a zis bușă tactul că îmi dă el. Ok. Frumos, frate, frumos. Mamă, dar trag prea mult în cam PUBG acum. PUBG addict. Vezi că m-am jucat la solo, am descoperit o parte din mine pe care nu o credeam nici de bun. Care îi sparge curul, băieții, a? Mamă, deci ce înjurături ce era la gura mea. Nu, mă, sunt prea animale ăștia, ultima speță jucătorii de PUBG de la solo. Nu se bate nimeni cu nimeni. Stau afecat, dar și eu, ești de mult când îl aud pe unul, 5 minute, pe ceas, ești de mult, nu mă mișc. Cum se campează. Bă, ce mă? Știi cum joci take-urile la counter acum? N-ai treabă. Am intrat să deschid 2 cutii cu tine acum, Costine, pe Teamspeak. M-am loc container. Așa. Cu ce? Vom afla. Am auzit că... Ia să vedem, a plecat. Una. Ce transferul faci, Jax, zici că ești la Major? A doua. Nimic. Bă, gică nimic, îți dai seama. Un scout. Bună. Doamne, ce transferuri. Bă, să încep dacă se meci, da? Da. Da, trebuie să vă aduc aminte cea după meci, dar... Accept. Am găsit, gata. Trebuie să avem mai mult timp ca să pot să vă explic că e mai complicat un pic. E vorba de cheltuielile pe care le-au avut Into the Bridge ca organizație și mi-e interesant, dar trebuie să avem, o să avem, cred că, pauză între meciuri când e. Ruși, bineînțeles. Ruși, oamenii noștri, nu? Bă, ce să le banezi la ăștia? Finlanda, parcă, și Suedia. Ca astea sunt hărțile pe care... Băieți, joacă foarte mult Vertigo. Cum? Foarte mult? Foarte mult, ai zis? Da. Nu te vrei să auzi opțiunile mele de la Pickem? Ești interesat? Da, frate. 3-0, Cloud9 și Amcal. Bună! Ok! Banează-și Inferno. De ce ai pus Amcal, ești ratat? Așa mi-a zis Pop! Pop ți-a zis să pui 3-0 Amcal? Mamă. Așa? Și 0-3 Legacy, bineînțeles. Bă, Liviu e bună aia ar trebui să fie safe 0-3, da. Și la 3-1-3-2 am așa. Gamer Legion. Da. Bună. Heroic. Bună. Furia. Bună. Coi. Bună. Eternal Fire și Enci. Regele. Bă, nu-i și rău, Eternal Fire aia o să... Nu știu, ideea e că una din aia o să te scoată, că știi că dacă are de la 3-1-3-2 se califică 3-0. Eternal Fire mi se pare că chiar au parcurs, mă uitam un pic, mi se pare că au parcurs de 3-0 un pic. Păi da, e, gen au traseu cam de 3-0 Eternal Fire, s-ar putea să-i scoată aia, dar și Heroic. Păi și am o întrebare de Nuke, dacă ei fac 0 și eu am pus că se califică, nu-mi dă punct? Nu.
Mă, fratelor. Păi nu se pune pentru că tu acum ai 2 echipe la 3-0 și 2 la 0-3 și nu se mai pune așa, adică... Are sens, are sens. Da, da, bine, ai și mai multe picuri acum, adică ai 10 picuri cum ar veni, înainte aveai 9. E doar diferit, dar tot mi se pare mai greu. Că înainte aruncai doar echipele alea care la sigur le aruncai pe alea jos acolo, la 3-0 la mișto, la 0-3 la mișto. O să fii să sincer, m-am convins de prietenul meu Pop, am crezut că fiind comentator știe niște lucruri, nu știe nimic în cap. Știi mai multe ani, sincer. Eu m-am mai certat toată cu Pop, mă rog, m-am certat probabil, m-am avut un argument ăsta de zicea despre Protea, că jale, că nu știe că... Și i-am zis, bă, vezi că joacă bine cu Wonderful și Minu aia bun la 2 luni după ce am discuția asta l-a luat pe Wonderful la Navi, adică... Ați luat cuțitele și noi astea, mici. Nu știu cum i-a văzut el bun pe aia în cală, ăștia cu NJ și Travis Scott. Băieți. Hai să nu înțelegem. nu știu. Hai, Nu-ți răi, dar oricum niciodată... Băi, el ce ți-a zis, ți-a zis rău pe sistemul vechi în care aruncai niște echipe random la 3-0 și alea de la sigur le puneai. Doar că acum e mai complicat un pic, că... Dacă se califica alea cu 3-0 și tu la 3-1, nu merge. E salgen. Da. Asta e singura diferență între pick-em-ul vechi și ăsta? Ce ai, că ai 2 echipe la 0-3 și la 3-0. Regi pe buni. E bun, mă, la. Stai că nu e pierdută runda asta. E jumătate. Că sare asta ca mai mulți. Hai, puiule. Ai unde să sare, Regi. Regi. Da, bravo. Liviu mai bun. Am luat, mă. Bă, stau în balcon, stau short. Poate dacă ne jucam și noi cu Jaxi și nu cu Ihamag, poate aveam o șansă. Băi, frate. Ihamag, regele. Da, switch. Bă, ziceți ce stați. Stau pe Tichete. Stau pe mașină. Dacă se poate. Ok. Ce vrei să stai, Liviu? Stai short? Da, stau. Bine, hai, stau în balcon. Suntem acoperiți, e bine. Dă și mie prin stream-ul runda asta. Regele. Nu scor pe sus. Cred că da, nu știu. Bă, Yellow, vezi că mă duc la sandwich. Ok, fac jump-uri, tichete, dau info. Nu contează rândul unde ai pus alea, mă, nu. Contează 3-0 sau 3-2 sau 3-1, nu contează. Unu rampă. Unu? Da, care alt smoke, CT. Ia, joacă, rotezi, știi? Lasă unul, bă. Aveți smoke, CT. Palat unul, bă. Lasă pe scări, bă. Vine scările. Bă, poate să fie fake, Tetris. Bă, am eu default, am eu plantul. Morțul palat? Unui Tetris. Încă e palat unul, bă. Ninja unul. Deja boost, bă. De la bancă, deja bancă. Sunt ascuns, eu sunt ascuns junglă. Bomba? Mă știu junglă, bă. Palat. Am murit. Palat. Unul junglă peste mine, 2 în față, la triplă. Triplă în față. Dar nu e să mă și voi de la tichete de acolo, că noi nu știam dacă stau acum să ne rotim și noi Nu era niciunul default. Era default, deci era nu doar un dați ninja. săriți, gen să-i vedeți că erau toți. Ne-am făcut boost. Am făcut boost, nu vedeam nimic default. Păi n-aveți de ce să faceți boost, că era Liviu la scări, n-avea cum să fie, gen, deci am făceați boost pentru ce? Că noi eram la scări și junglă. Păi vedeam plantul la default. Păi da, mă, dar noi vedeam când până să treacă acolo, asta încerc să zic. Păi trebuie să stați la tichete să-i țineți pe aia la sandwich jos, să... Aveam smoke. Au venit peste noi aici, bă, nu. Mi-și mid unul singur. Făcut pic în pantă, e liber în pantă, bă. Nu, unde mid, bă. Fac bait pe lat. Hai să-l bătem pe ăsta de pe Unul, nu? Bine. Are cap? De USP? Palat ise. Palat și conector. Îmi trece smoke în 2 secunde. Conul, nu. 2000, poți să te bați? Aproape conul, nu? Spate la tine? Da, și încă unul din site-a. La tine cu. Da. Bă, e bine. Hai să batem. Am scos 2 arme, e good. Da, mă, libe. Are macă la încă, mi-am luat armură mare. Un cu mare, meu cu mare. Joacă un meci de 1-0-1 și 1-1-0. Dacă poți cu armură mare, de aia. Da, un meci de 1-0 și un meci de 0-1 în același timp, da. La 8 acum încep meciurile, teoretic. Vedeți comeback la Dinamo aici, de la 3-0 la 4-3, băi, Foresta Dinamo. Microphone activated. Dai. Poți da flash din B dacă vrei să faci. Care flash din scurt? Da, 2 flash din B. E și tu, nu, bă. Am dat și un flash din scurt. N-am murit, mă, că am tras în el. 10 viață, unul în spate la cutii singur. Rampon apărat. Am dat. Aveți, cred că handball, nu știu. Rampon, l-ai văzut. Rampon.
Ține-o mid, bă nimic. Încă unul. Din cutii. Mă Era la rampa. cutii. Mai unul mid. Mă uit under. Bă! A venit din site-ul ăsta. Microphone muted. Rotez că... Salvăm? Posibil, da. Mort unul, hai să jucăm. Microphone activated. Bă, nu cred că e junglă pe undeva ascuns. Au plantat Navi default, n-au plantat pe la triplu. Mergeam. Bun, grijă sandwich. Cum au ce-au plantat Navi? Nu, default, grijă casă. Nice try. Am un 76 în 3. Dar tu ai murit în a, că a venit la fond peste mine din a. Nu, dar... Da, unde s-a cu tine? Ce? Nu mă, nu, mi-au singur. Da, da, eu am prins stream. Eu am Fennec Fox. Bă, sară în under și mă ascund. Sară în under. Hai, mi se trag din mine. Bagă-te, dar nu din prima, bagă-te mai late așa dacă e, poate ține aia. Bine. N-au căramit, bă. Hai dat mă, bă, da, trebuia să vii și tu unul cu on, că îi prindeam aici aproape. Vine acum. E, în under, cred. Palatul, nu? Cum pleci din palat? Secund dacă ai zis, nu te mai gândi. Palat în stânga. Am venit eu cu Costine. Ok. Și rampă. Bă, rampă și palat. De ce viață în under, 2 hituri de deagle? Am retras în Cât de târziu a venit ăla, incredibil, în under, dacă și-a venit la 10 secunde după ce a dat he. Pe shift. O să urce în geam, dar ține-o acum, da? Microphone activated. Bă, dacă te bagi peste ăla la B, Mihai, este plecat. Un hit și murea. I-am dat hit. E unul singur, unul mid, unul la B are un 10 viață ăsta. Poate să fie sărit, nu știu sigur. Eu am 1 viață. Asta era 10 viață. Nu ieși mă pe geam, ieși pe lung, e mai ușor. Vede la toate chestia pe geam acolo. Dau save. E singur, bomba e late. Auzi, ziceam să încercăm, unul e direct. Vrei să dăm save? Unul e direct aici, a? Și ceilalți vin cu bomba. Poate să fie și fake, să știți, să fie A, că nu se aude nimic la B. Microphone muted. Gamer la 11, coi la 10. Deja că ultimele 2 meciuri cum am jucat. Dacă era leader, nu? Asta e ăla din B, asta e ăla din B care m-a omorât pe mine și pe Mihai, da. Așa trebuie. Deci tu la short example, că nu cred că mai vin B. Poate eu vezi când plantează bomba. Casa B și short, bă. Casa B și short. Acum vin. Bomba în casa B, că ăla din short s-a văzut cum a apărut. Mașină. Stai. Văd plantul. Polar short. Timpul. Fugi, mate. Stai ascuns. Fugi, mate. Stai ascuns. Bravo, bă. Ala e cu-i băt. Bravo. Ăla ce-a făcut, cum te-a văzut cu polarul ce-a făcut, mă? Da. Microphone activated. Așa un AWP, bă. Îți dau eu? De cineva AWP? Care? Îi dau eu cam 6.000. Bine, am dat. 2 flash-uri legate pe mine, please. If possible. Am unul singur, ți-l dau pe ăsta. Ce? Îți mai dau eu. Mai târziu. Ok. Dacă vrei să dai să te bazi, dar o să fie târziu când ajungi tu. Din prima asta pe care le dau eu. Dai tu, Mateo, că dau eu. Da, le dau. Primul flash. Îți dau flash-ul și al doilea. N-ai și mid. Ești mid. Asta acum, am picat smoke-ul, bă. Sensor? Da, unul mid. Mă uit under, mă. Țin palatul. Da, molly under eu. Mi-a dat smoke în con. Mor cu Bravo. Mă retrag. Încă unul del pan. O să spargem. A dat flash, bă, short sau jump. 2B. Am dat flash short. E B. La mașină sărit unul. 3. 2 short, 1 mașină. Unul plantează, unul deja. Bancă unul. Spate side. Bravo, unul bancă. Bancă unul. Bă, unul backside, unul bancă și unul nu știu. More side. Bancă. Încă e bancă ăla. Mor bancă, 2v1. Și pe ăla nu-l văd în side, cred că e Eps. Am venit eu din Eps. short. Port. Bravo. Bun retake. Trebuia să-l bat și pe ăla, mă, dar am pus mâna pe scroll din greșeală. Mă durează că nu se mai sparge bine și alt gang, mă durează că se mai sparge bine smoke-ul ăla în con. Fac peste smoke. Da, dau iar, mă, am dat. Te duci în con? Da, dau mol o rampă și vin în con îți dau 2 flash-uri. Dacă îmi dau smoke în con, îmi sparg în același timp și fac pic.
Mai dați un drop, aveți? Un famas? Are meti Pe zone 4. Mersi. Se cineva mid de carte. Vezi că dau eu. Dai molly rampă, Jax? Da. Hai că o să scar eu două. E show. Îți dau flash în Scar show după timing. Da, acum. Am văzut mid. Stai pe Liviu. O să car ceva în palat? Da, car smoke palat. Dă-i. Bă, țin top mid-ul din con. Nu dau mult. Bă, rampă, doi. Ia, se joacă. Îți doi. Și casă. Rămâne-o. Ieșit la Tetris. Și palat. Sări din casă, bă. Stai puțin că n-am gloanță. O să mai fie, bă. M-am dat în con în spate. Stau oară trebuie să te joci în bază, bă, nu. Țin. Stau be eu. Rotește, Liviu. O să fie în smoke-ul de la sandwich. Ține tu din A dacă e, nu știu. Iau top mid ușor. Bă, am luat eu info în A. Nu văd sandwich, nu văd Tetris. Nu văd top mid, bă. Eu sunt under palat acum. Rampă Pas 1? rampă? Da, pas rampă. Vine imediat să-ți dau un palat. O să dau flash, faci pic dacă e și rampa. Da, e și la sandwich, nu l-am văzut. Iese acum. Și bomba? Se ține jos. Și bomba? Nu știu. Mai am un flash la sem. Mor jos, am de car. Și scout. Și ăsta are scout. E în pant undeva. Bine. Hai facem pic amândoi. Aia, 3, fac. 2, N-aveți frică de el, mă, dați-o cu el. drill. Stai. De sus. Faci un pic? Stai. Nu poate să fie sus. Bravo. Mamă, n-are cum să fie sus. Eram eu, mă, ia. Nu, deja să facem 2 pic, gen. Păi da, A fost bine că ai venit oricum, mă. Rășoar, mă. Da, una aia. O să mai dau un famas, bă. Dă-mi famas? Păi ai 2600 iați singuri. A, n-ai avea armură. Nu, am armură mică. Ia, ți-am dat. Mai faci pic din con? Da, fac chiar din con, dar n-am să dau mult acum. Da, eu mă. Las că dă... Îți las flash să dai flash? Îți dau eu, am două. Dau și eu. Ia, mai ține că oricum mă ajută flash. Că-ți dau flash. Hai, dă-i... Îi zic că vrei. Flash. A dat flash de con. Top mid polar și nu rush con, bă. Mort del pan. E top mid polar. E și polar, mi se știe. Under, vedeți. Dau smoke rampă. Dau molly under acum. Ieșit palat. Sări default. Default. Hai să ne batem cu el, că e singur. Mă bag city. Da, triplu. Scout mid. Mort. Încă unul mid, top mid ultimul. Bine. Facem pic. Fuge să iei în 4 del pan. Conector. Armure, bravo. Aveți armă? Fii atent, dar nu mă juca așa, poți că ești free kill. Joacă tu de la tichet. Am dat smoke, m-a prins cu smoke. Bă... Rășoar. Dau eu. Mersi. Te armă, Liviu? Îmi iau. Că lași până și flash-uri pe mid, că mă bag din con. Hai, vin și eu din con runda asta. Eu m-aș băga peste ei runda asta, mid. Chiar să sară în geam atunci. Car molly în rampă. Ok, vă dau flash mid. Zic că vrei flash, Liviu. Nu mai da. Bine. Am dat flash mid. Țin top mid, nu văd. Flash din palat. Liver, pleacă cu Palatul. Palatul, nu? Hai că vă țin eu. A fugit la palat. E palat. E în dreapta. Se joacă. Liviu, e avansat. Rotez. Rampa ieșit. Vina. Vă dau flash side? Vă dau? Polar, bă. Ieșit. Polar, ras, Tetris. Am molly, CT. Ușor, Mihai, în spate. Liviu, ușor, că e Tetris. Ușor, Liviu, că e Tetris. N-avea bară mult. Frate, dau și urechea, e cercul ăla și vezi când te aude ăla dacă crezi că e Tetris. Știu. Dacă crezut că intră mai au. Bă, dar nu știu cum vin ăștia mă mereu peste mine, că mă uitam Anderson să fie vreun lor. Bă, frate, gen, trebuie să înțelegi că ăștia, dacă intră pe sub scărpă acolo, n-are nimeni cine să-i vadă, înțelegi? Că e, gen, jucătorul nostru de CT se dă mereu în stânga, nu se uită niciodată. Bă, tu dacă stai la CT, stai și ține să nu mai treacă la sandwich acolo, că poți să-i spargi din bază la sandwich dacă sunt. Am 1-4. Sforțăm, da. Mamă, era un moca ăștia, cum oricum i-am și dat la 37 în 2, mi-a dat în cap polarul. Stau sub window la pe... Pe ăsta-i... Uniore. Cred că au ieșit mid, bă. N-ai ieși, nu cred că ieși. Ba da, Ba da. 2 mid. Nu e sigur, mă uit de pan. Da, asta spălat. Bine. O să fie rush, Nu de pan. Polarul i-am dat 2 trebuie să fac în balcon.
Microphone muted. Urca pe bancă unul, băieți. Microphone activated. Unul chetul, poate fi sărit în geam. Dă-l ban în continuare. Pe ea, vin pe ea. Bine. Microphone muted. Microphone activated. Gata, 4-2. Nu fine că mă la meciul după maps. Am 4-2. Am dat coment, Costin. Si, frate. Să facem 6-6. Hai să mergem PC în mid. N-am vrut să fac pic în balcon, mi-ai zis tu că nu e nimeni și când am ieșit, unul stărea în spate la cutie, m-am văzut și ieși pe ăla din tomit, marele timing. Ce, păi nu era nimeni, a făcut pic din con și nu am văzut, ăla ținea conul de la început cu AWP-ul. Când a făcut pic la boost. Mă bag pe ăla pe sări. N-au căramid, smoke balcon. Bravo pe lor. S-a ascuns în underere. Bă, cred că o să bate eu pe la ramp. Olo, smoke din con. S-a atâns spate, del panul, nu aproape. Are cap în under. Are cap în under. Bă, da, m-a zăpăcit ăsta la bebăl. Mamă, ce baiter nenorocit ăsta, nu mai pui shift în fiecare rundă în under, ești nu mai shift, full shift în fiecare rundă. Microphone activated. Sper unul. Mai e unul, cred că prin con care are 10 viață. Nu se iar mai să salvezi Mihai dacă vrei. E kitchen, deci nu mai salvezi. Nu, zice, nu, bă, dar ce lamer era la B. O să-mi va peste la B, bă, că n-am ce să fac, n-avem prea mult. Dacă am skin, n-am să fac, nu mă bag. Ăla la B vine singur în fiecare rundă, ăștia stau, ies 3 din mid și unul... Pot să bag casa aproape, să nu mai dau mole nimic. Dacă te bagi mai late de la B, ăla vine în under, de la început, vine un pic la B și se duce în under când iese ăștia pe mid. Poți să te bagi mai late peste el. Avem de fiecare rundă. Zice să mă bag când să mă bag pe stier și mă bag. Când iese aia mid. Ok. Nu fac, că n-am ține pe ăla. Dacă au venit 5B, sau... Polar acolo. Palat unul. M-am omorât mâna la Microphone muted. Când avea play și nu stau în chat. Trebuie să avea joc în dreapta, e setare din joc. Și-a dat smoke palat, dise. Da, a ieșit pe smoke cu palat. Mă datesc ca... Plus 1. E sub palat. Nu, așa Mosova, ești nebun. Regele. Microphone activated. Microphone muted. Mereu joci cu muntălică ăsta, Mihai? Păi da, mă, frate, că alții abonați au emoții când se joacă pe live și nu vorbesc. Și băiatul ăsta așa muntălică cum el și cum vorbește cuvintele prost, măcar vorbește și de info. Asta mă interesează, că așa am încercat să mă joc și mă mai joc și cu abonați random când nu avem un stack de ăsta de jucători pe care îi cunosc, dar nu vorbesc băieții, nu dau info și e foarte rău să te joci așa, că e depresie rău de tot, te joci și nu zice nimeni nimic, e... N-are niciun haz, ce zic? Așa măcar mă joc cu băieți care nu joacă mai bine, dar măcar vorbesc și pentru mine măcar mă distrez, și adică, hai, mai pierzi, mai nu câștigi, dar... Microphone activated. Au și volan ăștia oricum. Da, mai bine jucăm mai mult pe site, că vine doar unul, mid care și pleacă. Pe scenă. Acum asta e și pe mid, dar aveam mâna la ochi, m-am apucat să trag și cumva i-a trecut flash-ul insta, mi-a răgura. Poți să te bagi peste ăla din corn mid, vine doar unul. Ai ceva să cari în rampă? N-am nimic. N-am văzut rampă. Mă, au arătat insta-o, bă. După cu tine. Polar, mă ține, mă, n-am ce să fac. Îmi țin 1000 de și mă țin. Am băgat în leather, Costi. Sunt dreapta, acolo, ascuns. Nimic palat. V-ați treacă short. Mi-a dat smoke în scurt. Pasați din rampă. Am dat molo în con, m-am ascuns în con. Ăsta uiți un pic din nas spre con? S-a băgat leather peste el. Da, ți-am zis că sunt ascuns în con. Da. Nu văd con. Con. Leather. Polar short. Unul leather. Sunt din spate în con. Olo, nu? Olo, nu? Încă 2 chetul. Unul e sub balcon, a dat flash în balcon. Vino short. Unul în con. Conectorul.
Unul con și unul secat, AWP-ul secat, 2 HP. Scări unul. Bine, short imediat. Bravo. Mortar de scări. Stai un pic, Unul ascult secat, dacă... unul secat, avem con polar, stau în spatele la cutie. A fugit ăsta din con. A fugit, sunt la mine, mă. Stai junglă, cred, mă. E unde apă și junglă, cred. Da, shift all the way în continuu. E junglă, bă, junglă, bă. A sărit, cred că mid. Ai văzut, e un star, mă. Microphone muted. Bă, da, full shift n-așa, la boare și cărămida pe shift, incredibil așa ceva. Bravo. Îi văd să ia acolo. Microphone activated. Da, mă, apucat, n-am văzut nimic. Hai de un pistoale, suntem bine. 7-5-7-7. Unde mergi? Bă... Mergem maca mea spam? Da. Mai cărăm sau W? Nu, hai W, du-te rush ca să meti, hai să mergem rush rampă, toți mergem spre bază cu baza, bine? Ne bate și le trage drive-by așa, dar mergem... Da, du-te ca să... Dar încerca să... Nu, ne mergem rush și ocupăm CT-ul. Bine. Dăm rush sau nu? Rush. Side. Sibil așa ceva, să dea la heo ăsta. Bă, îi dau plan la tripă, Nu, la CT-ul, bă, hai să nu CT-ul, nu vă mai bateți acolo. Veniți aici să facem pic toți. Hai, pic. Bravo, ăștia sunt pe dreapta, bă. Am un flash eu. Dacă jucați timpul o să vin și eu din spate, puteți să jucați ascunși, bine? Eu dau flank în junglă. Unul scări. Bancă 1. Mort unul junglă. Flash pe side. Amândoi side. Iar unui secat, bă. A dat în cap. Amândoi. Triplă Costine, acolo. Da, nu e pe mă. Nu e pe mă. Bă, da, cum ați reușit să muriți toți, nici nu dă seria tabla bombă și ați murit 3 înșiși, nebun. I-am dat 68-4, i-am dat în cap prin perete cu mașina lui. Stați mă ascunși când vă zic să stați ascunși, gen, lăsați voi să vină peste voi, că v-ați bătut acum înainte să dai ăștia pe bombă. Hai să ieșim pe med. Bine, dau mult. Am un pic și vedem ce stack, poate forțează, poate alea. Mai vine unul pe mine să faci trade, poate mă moară scop. Vă dau flash VP? No, că am spawn bun. Bine. Sper să-i trag la scout, să n-ai voi spawn. Eram sigur că și-a scout și trage. Olo, legendary, bă, ce jucători talentați la level 7, bravo, mate. 3 la 3. Bravo, ține, nu mai căra nimic, Mihai, te rog eu, te-ai apucat să cartă, ia ca ăsta sau ceva și campează și ține undeva. Țin conul. Nu balconul, că te omoară de unde iese, stai și ține spate măcar, nu mai sta în mijlocul hărții, te rog. Bă, poate fi băgat din rampă. Du-te ușor din bază și ia bomba, Mihai. Rămâi tu pe meteo aici la Delpan și eu să intri tăi. A. Bravo. Așteaptă, rămâi pe meteo, du-te ușor, Mihai, cu bomba, du-te că nu cred că e băgat de la B. Duceți-vă ușor, intrați în A și eu să vă fac meteo bait din conector. Lasă-l pe Mihai primul, dă-i bomba Mihai la o altă și lasă-l pe Mihai primul. Te bagi tu primul, Mihai, bine? Bagă-te rampă. Vă băgați rampă, verificați, nu vă grăbiți, aveți un minut. Verificați MV sub casă tot, nu vă grăbiți. Meteo să fie con, triplă nu prea o să aibă cum să fie, bine? Mă bag și aproape con? Bagă-te și tu acum, da, să le verifici tripla. N-are cum să fie scări, nu e triplă, poate să fie în col scări, junglă. Rest sub casă. Nu trebuie să vă grăbiți să vă anunțați, trebuie să luați și baza înainte ca să nu vă faceți surprize. Vezi ninja pe ambele părți, nimic, poate să fie băgat acasă sau pantă. Ninja la... Au forțat, ăla a avut scout. Ia-ți mah, Liviu, ai-ți dat rașbe. Ia-ți mah, Liviu. Ia și... Ia-ți un molotov de la mașină, Liviu. Da, muli. Ok. Dă bomba lui Mihai și... De fapt, dă-mi bomba, Liviu, dă Mihai bomba, săriți voi de pe geam. Din prima. Cărați voi din spate, unul smoke flash? Da. Bine, hai că rămâne să facem trade. Car 2 flash-uri. Gol și short. Mort. Am murit spate side, bă, și bancă. Spate side. Am murit unul, mai unul?
Da, l-am auzit la gunoi. Am dat smoke pe lung, dacă e gunoi, cred că trebuie să verificați, dar nu cred că e. Sunt light, ar băgat eu. Așa mi s-a părut, da. Ăsta neps. Nu e, geamul nu. Geam și al nu se știe unde e. Bă, mai default. Microphone muted. Asta ascuns acum, mamă, da. Geamul când doar l-ai văzut, mi. Geam și Microphone bancă. activated. Să facă pic la mașină. Nu. Vezi că pe de asta mă uit mai de spate. Hai ascuns de putere. Eu am greșit, nu trebuie să mă bat, dar nu mai da, bă, Mihai, e fake info, că abia am murit să nu spate, stai, n-aveau cum să fie 4, Ok. be. Trebuia să încerci meteo acum, să iei un pic de info, să te bagi în spate la... Da, mi-era să nu fiu site. decisiv să pierd. Păi da, dar m-am dus eu la bancă, că stăteam prost acolo și m-am omorât ăla direct. Ținea cross. Hai să luăm pas dacă le dea reset. Luăm mid? Hai să avem acauri? Vă dau smoke, mid, geam. Bă, hai să ieși în 3 pe mid fără nimic, că nu avem pești de-astea și jucați unul pantă, unul palat. Facem strip, facem strip. Stați un pic nou din prima. Aruncă bomba. Short chill, hai să ținem aici, dacă se bagă putere. Bine. Faci strafe, sunteți gata? Da. Hai, fac white. Dau-ți mă balcon. Îți dau flash con Matthew. Dau flash con. Underul. Jumătate viață. Țin short-ul. Mor short. Ai ușor în con, ai ușor în con. Bine. Bă, unul short, unul con, s-ar putea să fie doar 2 aia. Aproape rampă, bă, Liviu. A fugit ăla, bă. Sunt con, să știi. Triple secară. City. Mai e ăla aproape, bravo. Bomba în bază, bă. Ăla e ăla din under, nu? Da, ăla e. Poate să fie și la bombă. Nu, am murit ăla din under, că-am dat eu. Nu, e mid. O să iau bomba cu tine. Ei, conector. Bravo. Sare, conector, vine înapoi în geam. Hai, nu încerca să nu înțelegi, ai 400 elo. Murise ăla din under. Da, bun. Hai că e bine, ar trebui să ai back rândul ăsta. Da și una. Bă, hai să ieșim pe mid, dau un smoke de la... Dau smoke default balcon, că nu cred că avem instaur din spawn-urile astea. Dau smoke în balcon, vă dau VP, ieșim pe mid și campăm, așa, ține 1B, 1A. Nu ies rush? Așteaptă flash-ul, și că spici smoke-ul și așteaptă flash-ul, că dau și flash. Deci, da? Ok. Hai un pic. Bă, au caramoli în rampă. Am dat flash? Țin, nu cred că se bagă. Mai dau un flash în spatele vostru. Am dat. Băi, țin jos, țin con. Miss la geam, nebun. Mort under. Dau mă-l dreapta balcon, bă. Dau mă-l dreapta balcon. Bun, și smoke-ul ăsta al doilea, Mihai. Ai reparat, dar nu mai stați, te rog, urca-pă cât e în mijlocul hărții. Short unul. Mor short. Hai să mergem B, hai să mergem B. Eu nu scări, la bancă. Hai B. Ia bomba din casă. Te țin, e singurul ăla, are deagle, dar... E casă băgat. Bravo, mai e unul, scări, bă, na. O să iei bomba să vii? Ultimul era scări. I-am dat ceva, că n-am luat asist. Da? E kitchen, Costine. Fugiți-a, dacă vreți. Vină tot mid. Vine mânga, rampă? Da, dispăm de tare. Mihai, vii și îmi dai flash în bază, da? Da. Zic când. Dă-i. Ce flash mi-ai dat, da. E bine așa. Nu l-ar fi luat, da. Păi, la cum am picat acolo, nu știu. Bază, unul, Mihai, bază. Bine. Poți să fugi? Nu stai pe bătaie? Bomba e unde e? O vezi din rampă. Teplă. Stai ascuns. Bravo, Mihai. Ce flash ai dat, mă, mâncați și urat? Mihai, flash-ul în bază trebuie să arunci cât mai deep, nu cât mai sus. De la capul 1.6. Să-l dai deasupra la cutie acolo să... Nu, cum e bine așa. Eu știu de 1.1 face fresh-ul, nu știu. E bine așa, ești nebun. Hai, hai să mergem. Au cumpărat, nu, runda asta? Da, l-a avut 4 moli în... E și mid? Da, hai să și mid. Dau flash. Dau smoke jump sau nu dau smoke jump? Nu. Dacă ne mărești, da. Fugi că-l nimeresc. Am dat flash, pic. Dau smoke balcon acum. Țin short. Ține. Deci cam mulți minuni de asta. O să fie under băgat la timing? Da, poate fi.
Da, e în under, dar n-aud. Kitchen ladder? Nimic under. Kitchen short? Dă-i short, dă-i smoke top mid, de exemplu, căutăm un pic la B. Unde? Smoke top con. Da, Dă. Țin spate. Țin spate top mid. Bă, liber ladder-ul, să știți. Cred că stack pe mult, sincer. Top mid spate băgat. Și hai să mai ținem că se bagă peste noi. Nu cred că au stack undeva. Un duel. Balcon. Are balcon. Nu l-am văzut pe ăla. Mamă, are bomba. Are bomba ca să vei. Trebuie să-i mai țin pe așa pe ăla. Sunt top mid, să știți. Unul e deasupra mea aici, dar ascuns. Îl țin, poate. Eu sunt short. 40 de secunde. Trebuie să vii și tu, portocaliu, să știi. Bătută satisfan. Vino tu, Matthew, să ne info, că e secat. Mor până aici. Bătută la bravo cu mine. Nu văd casa. Ninja. Eram sigur, ninja are acasă. Am două garaj. A venit City, cred. Logic. Poate fie junglă, să știi. Iei tu jungle-ul? Da. Iei tu City-ul, Jackson? Nu, țin short acum. M-a băgat junglă ușor. Bomba e de triplă, să știi. Joacă timpul, că nu cred că are de fly-ul. N-are, avea un deagle, era suit pe... Ascuns rampă, mai doar în spate. Și-mi băgat junglă eu. Nu văd dacă ai ținut cont, să știi. Dacă nu e pusai, salvează. Nu-l văd, salvează armă. Ce s-a la Mihai, ai avut un duel, a? S-a tras. Ei, la mine boții nu se mișcă. El nu s-a mișcat, aia e. Puneți boții când să se și miște, mă. Bă, ia LiviuAVP, pardon, AK, îmi iau AWP, fac pick pe mid. Duceți-vă contact 3 palat, 1 rampă și să le dai flash dacă e. Dacă rămâne pe ăsta mid, dai flash și ți 3 din palat, bine? Bine. Dacă rămâne pe ăsta mid, doar trebuie să fie bine rău. Gen, ar trebui să fie unul con și unul A și o dați 3 vs 1 cu ăla. Mă duc palat. Eu dau flash. Bine. Mă duc cu Liviu. Îmi ziceți când să vi le dau. Și palat. Cel mai bun spawnare ăsta, bă, când am eu primul spawnare și primul spawnare, regele. Unul... Vi le dau? AWP conector. Nu, mai, bă, o să ținem polarul din junglă, bă, o să ținem polarul. Hai în spate. Da, ne ține la mult. Dacă vreți să rămâneți în casă, vă duceți 2 și dați 2 smoke-uri pe dreapta și ieșiți 2 din palat. Și dați exemplu cu Matthew. Hai, ar trebui să știe să dea bancă și superi. Așteptați un pic că e smoke casă, nu vă grăbiți. Exemplu și să dai la bancă? Nu, dar nu învățăm acum. Dă-l scări, dă-i o bancă. Știi să dai? Păi nu e ăla vechiul de pe CSGO. Da, pe ăla merge și la... Bă, așteptați să pice smoke. Poți să dai la 1-0-3 așa, dați smoke-ul, că trece și la din casă. A trecut în casă, dați smoke-ul, ce pică flash și faceți pick în bază, bine? Bine. Nu v-am mai dat flash al vostru, dar nu are nimic. Faceți pick. Hai. Side și scări. Scări și side. Bancă, ieșit. Mai e unul scări, văd. Da. Fantasm. Microphone muted. Microphone activated. 5 cu 13 asta, bă. Microphone muted. Echipa bine. Microphone activated. Bună. El e regele. Nu te mai duci acum. Era acum. Era default. Era default. Bă, fiți atenți. Matthew... Ți capă zori, băi. Nu, mi-au mac. Hai să dă rush pe rând asta. Mi-au mac și mă bag rush, dar... Bă, dați multe flash-uri acolo, ești nebun. Puteți să rămâneți 2 în spate, să cărați, intrăm primii 3. Dar dați flash-uri peste și smoke la geam. Că dată Hai smoke-ul, ce faci cu smoke-ul? O ține. A? Dă smoke-ul tu. O să-l las, dar nu las aici, că nu pot să-l care din bază, nu? Ești în dreapta. Dau și molotov la mașină. Bine. Dau mă spate side. Bancă, dreapta și colț și e doar. De ce bulan are ăla? Side. Nu, 3, mă să mă orăjă, nu fac prin sniper.
Microphone Bă, mă jur activated. că fac strip snipe pe ăștia, ești nebun, erau 3 acum direct, îmi vine să cred. Ăla mi-a dat din săritură, mă. Facem half? Sper să nu știe cum o cheamă. Hai un half, mai la asta. Să avem la next. Da, vedeți că ne dă 2-4, să n-aveți 2. Dar ce face la job? Se sui cumva pe Bă, aia? dar sau ăla face iar pic asta la bancă, mă, da, bă, dar ăla e unde sunt eu, mă, dacă mă duc să fac pic legendary, îmi face pic, dacă mă duc la B, vine B, și mă, mi se pare incredibil. Poate bate pe AWP-ul. Așa bulan să aibă, Fac pic la m-am omorât 7000 de runde ăla. Example, sari. Hai să tragem la balcon. Dreapta. Mamă, și ea. Mor dreapta, mor stânga. Under, bravo. Under. Mort, under. Jump Ai dreapta, down. jump. Bă, erau 2 jump, bă. Nu știu dacă mai e dreapta ăla. Și dar nu mai aveam loc pe mid. N-am atins cu tine, nu sferi. 2 ori mai blocat. Netău. Putem să ieșim în rampa cu flash-uri. Hai mă să facem mythic. Bine. Sau nu știu, hai. Dar nu... Nu, vrei să care unul pe mid și să dați voi smoke-uri pe dreapta. Hai. Dau-i smoke bancă de unul scări. Dă-i unul top mid, mă să care un flash pe mid. Dă-mi smoke-ul tău, Matthew, cu 2. Dă-i top mid, Mihai. Mă duc bomba pe ăla. Vă las bomba, rampă, mă duc pe ăla. Ce meci? Nu imediat intră la meci. De unde-i da, Mihai? E smoke rampă, bă. Top mid, da, cred că n-am greșit. Așteptăm. Da, e smoke aici. Mai am un smoke pe mine. Mi-ai... Și ce ai tu bomba primul, că tu ar trebui să fii Puxi, ești nebun. Hai să dăm smoke-ul, mă. Du-te ușor, Mihai, în pat. Îmi da smoke? Bine. E flash, poți să vă dau flash? Dă-i aproape flash, da. Am dat și flash peste casă. Go, Mihai. Asta aici, mă, ăștia, mă. Da, i-au dat molly pe ăla. Dau mă, lăsă, am luat flash. Poți să ies, da. Cred că e site-ul, nu? Hai să nu ne blocăm aici. Casă mort. Stai că e molly pe plant. Luați și voi baza, bă, luați și voi baza. Duceți-vă pe stânga și luați baza. Unul în stâng la junglă. Hai bomba, exemplu. Eu, vezi că dau plant de full. Să las runda. Bine. Scări unul. Trebuie să mor, example. Asta încerc. Microphone Nu muted. ia acolo dacă stă pe tine, nu. Se bagă pe la bancă. Doi. Nu pot să cred. Uite-l pe ăsta nu scop prin smoke headshot. Bravo, băi, legendari, băi. Trebuie să intrăm acum, frate. Eu am cărat smoke și eu m-am bătut cu aia, gen. Avansați acolo, chiar dacă aveți flash, molo, mergeți în față, că măcar deschidem culoare, că de-aia dăm flash-uri, să putem să avansăm. Dar dacă noi vedem un smoke și nu avansăm, ăia nu o să mai poată să facă nimic, adică o să le treacă flash și o să ne moare. Așa măcar sunteți voi avansați și facem noi 3 din spate care am dat flash, că eu am dat flash și eu am intrat, eu am dat smoke. Uite. Da, nu e smoke mid. Mă duc cel din ăla. Nu mergeți mid. Mamă, singurul smoke, ă? Da, am eu un smoke. Pot pe ăla la B. Ce-mi dacă pușați mid? Molo de... Bravo. Mai unul. Vreți să rotim ușor spre ea? A dat smoke să ia acasă, bă. Posibil cu un geam acolo, vin și-o spre tine și hai să facem split în A. Bă, eu sunt ușor în under, să știți. Eu susțin pe ăsta la B, dau o molly și... N-am văzut under. Nu-i geam nimic, am făcut posibil short. Te țin, short. Nu văd con. Mă uit con. Nu văd pe cutie. În junglă unul. Mă uit short. Ăsta e în side, bă. Bă, unul singur, unul e junglă și unul e B deja. Hai, Liviu, să ieșim. Poți să fie spălat. Nu e spălat, e bază. Dau smoke. Dă-i bază. E pro smoke. Dă-i bază. Se bagă. Microphone Ce bun e legendary, 777, dă la și în bază. Să continui cu polarul, ești nebun. Microphone activated. Are nimic, băi.
N-are nimic. Mersi de joacă, mă bag să la meciuri. Ceau. Sound muted. Doamne, incredibil, ești de bun. Legendarii l-am omorât 70 de runde, ești de bun la cap. Regele legendarii 777. Rus, dar level 8. Level 8, chat, level 8, stați niște. Așa joacă un level 8. Așa joacă un level 8. 385 de meciuri, full W ultimele meciuri. Stați niște. Așa joacă un level 8. E normal ce ai. Să facă 25 cu 13 un level 8. Sau Usac ăsta 27 cu 13 un level 8. Level 8. N-ai. N-ai mă ce să faci, ești de bun la cap. Bă, stai mă, la ce meciuri ne uităm? Eternal Fire cu Pain, nu chat? N-am pus boosturile, mă, că n-am prins, ești nebun. Aoleu, aia oricum sunt jale. Măcar la liga mea pus un boostere și ăștia stă meci amândoi. Well, now anything's possible. We'll see if Pain can seize the moment. Eternal Fire on the T side of Anubis, not a regularly played map for this squad, but still one with N-am delay, dar cred că faci, nu știu. Nu știu ce să zic. Mi se pare că pentru un level 8 făcea niște play-uri mult prea bune pentru level 8. Și 300 de meciuri și level 8 și uite play-uri ce-mi face ăla, ești nebun. Celor fantasy primești ceva, sunt premii la primele locuri. Dar nu sunt toxic. Nu sunt toxic. De exemplu, mi se pare că joacă prea bine pentru un level 8. Sau pentru cum ar trebui să joace un level 8. Dar oricum, toată lumea joacă bine contra deci. Haide băi, Eternal Fire cu 2-0. Nu se poate, mă. Bravo, băi, Voxic! Voxic will secure the round! And that's a little bit of madness to open up in the pistol. Yeah, getting off the bomb. I mean, there's no way you're getting the kill and you have time to get back on the defuse. Voxic was missing, man. Yeah, you're playing for the frag at that point, and you just got to hope at this level. You got to hope they whiff, but it's so rare. It's so unlikely. And that's repriza a doua Hermannstadt n-au mai tras spre poartă. Bine, și Dinamo au tras. Wiped out, man. That felt like it was right there for the taking for Pain Gaming. It's close. It doesn't cut it. And Eternal Fire come through with a pistol round. Man, a little sweaty to start. And hey, if you're going off of officials, sure, Pain do have more experience, right? The depth is a question. The head-to-head on players is a question, but the experience is far more so in their pocket. Eternal Fire, this is their least played map with the exception of their Instaban. They've gone for the attempt to get out here in a B, but a force back from Pain Gaming. Still leaves a bit of intrigue on this round. Bravo, that's devastating smoke spam. Lux rings out with one from down in dark. He's got a 1v1 here right now, but not able to win Major. it. If he gets that kill, it gets very exciting. They knew that Calix was over towards A, so maybe that one still some legs on it. But we don't hear to talk about maybes. They brush aside the force by, they deal with it. Comes at a bit of a cost, but still they get that 2-0 on the board. And I'll say this nice and early. I was saying it in the green room. I stand by it. Eternal Fire in the form that I expect to see them in this tournament, and what we saw glimpses of across Wycadia's debut back at Pro League last year and at the RMR. Stai mă, că nici m-am uitat. Care e următorul meci la care ne uităm chat? Oh, 2-0 Mongols, regele! Stați un pic să puneți scorul și la Mongols chat. Stați să punem și... I want to see Eternal Fire 3-0, and I want to see them in the top 8. Yeah, indeed. I mean, it's kind of, I feel like we talk about this whenever we cast this Eternal Fire squad. But you and me, man, we grew up on a lot of the old Space Soldiers games back in the day, right? We were always kind of fans of these guys, and it was always like the forbidden fruit of Turkish Counter-Strike was being able to have Voxic, teamed up with the kind of core of this Eternal Fire squad. He was stuck in Dark Passage. They were in Space Soldiers at the time, and then they bring this band together. And then where it gets really juicy is that inclusion of Wycadia, right? Is that now young, capable fifth gun within the squad? Carambitul ți-am dat Hydro-Land pe chat, aia nu ți-am citit donațiile.
And so I do like that we have, you know, expectations. You say and how you think that they can be a top 8 team, and how that's what you're envisioning. And it feels like they are bridging that gap into the realm of top 10. I mean, hell, they're sat at what, 11th on the ranking. Mersi Tavi, Kulbec, Borusser, Alex Kovac, mersi de follow, te pup. This is a core that we're only one match away from making it to the top 8 of the major. That was Boston 2018 for Xantares, Maja, and Calix. So they were so close, Harry, but this might be the time. Și eu sper să pierdă static. Haide, Mongols! Dar n-am pus stream-ul la meciuri, băi, chat. Stați că încerc să văd dacă pot să le pun de pe telefon. Time for Turkey, man. Here we are. Nice, tuck in. Am pus stream-ul, mă, n-am pus. Gata, am pus stream-ul la asta. Următorul meci chat, Heroi cu Imperial, nu? Heroi cu Imperial, meciul de 1-0, fără probleme, un meci ușor. După care la ora 22 avem Cloud9 cu Legacy și Ens cu Koi, și ultimul meci de astăzi Game of Legion cu So și în același timp Furia. Mă rog, oricum se face decalaj cumva și o să fie diferite, dar Shift Kiv la Beach Please. Nu știu cine. That's like your upside to leaving mid open. Sure, you're a little more vulnerable there, but you get to leave more resources over here towards B. Some of those come out now. There's a smoke in main. Mă rog, Koi era meci accesibil pentru... Ce le faci, băi, Foxic, băi? Eternal Fire, faci un gol. I don't think they're ever going to get the chance to find him, man. It's already a done deal. My voice just cracked. 2 smoke shots for Woxic. Pain Gaming had everyone here. They knew what was going on. Kawes even made a nice move to get ahead of that smoke, but he didn't commit. The flash pushes him back. And Woxic, 2 smoke shots has won the round. This is a formality for NQZ, just trying to escape. I do enjoy how passive Eternal Fire contează valoarea cutiei. Contează harta pe care e, nu prea. Adică un suvenir Dragonlord, de exemplu, sau un suvenir ce spică ție, nu prea contează cu ce pică la nivelul ăsta, știi? Că sunt multe oricum. Adică poate ar conta un pic mai mult dacă e un skin ăsta foarte rar și pică dintr-o semifinală, dintr-o finală, știi? Dar în rest nu prea văd ce și cum. It's sick that it's Woxic to do it as well, right? Doubling up through the smoke on the entry. I think he's a super interesting face 4000 de like-uri, let's go. Eternal Fire squad and the kind of journey that he's been on. Navi sunt deja la meci de asta, etapa următoare. Bă, frate, intrați în joc și unde aveți voi pick-em-urile acolo, vedeți că scrie opening stage, da? Dacă dați în dreapta, aveți elimination stage și o să apară și Navi acolo. Bă, acum e mură în gură, bă, mâncava și gura voastră. E mură în gură, ești nebun. Efectiv, e mură în gură. Yeah. Wow, there you go. There's the link. It nailed it. No, it is very, very cool. Yeah, but for Woxic, right? Last 3 months, highest rated player, eclipsing Xantares. A lot of that was the RMR. A lot of that was Katowice as well, with the play-in looking dominant for Eternal Fire. So, Woxic, higher rated than Xantares. Deci la cucri o să depindă un pic și de stoc și de cutie și de dropări, de mai multe chestii. La un moment dat e un cuțit nou, nu știu, depinde de cum li se pare la oameni, de animație și tot. The achievements that they were able to get. You saw the heights that this guy could reach, and then past that project, you know, he had that brief stint in Cloud9 that was you know, the whole reason he's in there is you remember the peak that this guy was able to reach. Mă gândesc că trebuie să fie cu 2 zile înainte. Since the release of CS2, since joining this Eternal Fire squad, it feels like he's really started to up the ante. You can see there's a lot of effort going into this. And I think that's all showing in the stats and the numbers that he's able to put up. And it makes you think, man, like, you know, if he's able to outperform that form that you got from him back when he was in Mouse, oh, you're blessed. You're onto a winner. I mean, his ratings last year were higher, or this year rather, and while we're early, are higher than they were across, you know, the peak in Mouse in 2019. Yeah. Obviously, that's with the caveat that, you know, in CS2 ratings are a little inflated, so it's not a huge surprise there, but essentially it shows that Eternal Fire are finding success, and Woxic is a huge part of that. He finds a crucial mid pick in this round that extends Eternal Fire in through mid, on an A split. They've planted their hunting. Care și mai bune colecții de la drop, Mirage și cu Ancient, mi se pare mie. But it's been a hunt for Eternal Fire that's come at a bit of a cost. Iteme diferite în funcție de hartă, pentru că fiecare hartă are o colecție de iteme. Bă, pentru cei care întrebați de iteme sau ceva,
csgostage.com, frate. Căutați aici colecție la fiecare hartă, da? Vedeți care sunt cele mai recente, că unele au 2 colecții și vă uitați voi acolo. Vreți să vedeți ce pică pe Ancient, vă uitați frumos, uite. Copenhagen Souvenirs, că le-au pus băieții aici, ca la Nuke, ești nebun. Ancient, ia să vedem ce pică din Ancient. Și te uiți frumos aici la Ancient, frate. Vezi, uite cât costă cele mai scumpe suveniruri. AK și cu M4 din Ancient. După care intri mai departe, Anubis, vezi cât costă cele mai scumpe suveniruri, uite. 1700, 500, nu știu ce. Dacă vrei să te riști la Anubis, după care treci la Inferno. Uite, cam jale Inferno, nu le Inferno, că n-are sens să iei Inferno. Mirage, ia vezi, opa, ia vezi, Hydra e scump, Deagle e scump. O să iei și verifici fiecare de asta și vezi care ți se pare ție că e cel mai worth. Into tier 1 teams where it felt like they had the chance to, and because as the desk we're talking about was a huge piece of that, you know, could have been a replacement or at least an addition to Furia. There was a conversation there, but we're ready to write this team off, Harry. We're ready to call. Dar nu trebuie să luați acum, adică asta nu expiră după mâine. Pe asta puteți să le luați câteva luni bune după Major, gen. Nu trebuie să vă agitați să luați acum suvenirurile să le deschideți neapărat. Părerea mea, acum voi puteți să luați imediat după Major, deschideți și aia, adică. Bun Eternal Fire până acum. 3-2 la Mongols, 3-0, 3-2. Ții cu Pain? Nu, cu Eternal Fire. La Pain nici n-am văzut, mă, că au jucat cu Apex și n-am văzut meciul. Am uitat la alt meci atunci. Le deschis sau le vând? Le vând. Hai că le vând, le țin ca investiție așa. Că dacă am dat 2,50 € și peste 4-5 ani le dau cu 10-20 de euro, e cum e, se adună. Se adună banii. Că dacă iau la fiecare major câte 50 bucăți și le iau la 2,50 € și după le vând la dublu măcar, în timp se adună niște bani. Și atunci... Mamă, ce bătaie le dau, bă. Couple of kills in the right place and the round is over. And that's not like Pain didn't know what was going on, right? They opted to give away mid completely, adică, but it's not even like a full ace. Ana mea, înțeleg că poate nu să aveți timp și răbdare să investiți, dar ce prostă să faci meciul ăsta 7800 X3D. Dar that's the one fight that essentially wins it for Eternal Fire, and once again they go hunting. Uite pe Selmania ăsta ce driblează și cum trage la poartă și că a pasat la portar. Ferească Dumnezeu. Ferească Dumnezeu, ești nebun. E mai interesant celălalt meci? Nu. Eternal Fire noi ne avem toți la 3-0. La Ecstatic-ul de Mongols, eu am Ecstatic, n-am deloc Mongols și Ecstatic am la 0-3. Da, nu știu, poate apucăm să vedem și acolo un pic. Izvon și Levi's, nu. Ways you can look to open up fights there. You can do the smoke out towards B main and take that control with flashbangs. Poți să intri pe respawn la mine, pe dăm un Jax și te joci acolo. Sau dacă vrei inbox-ul clasic. Clasicul inbox. Yeah, it's something you don't want to do immediately off of spawn. You don't want to just be calling B rushes on CT, but when you hit that mid round, when you realize that Eternal Fire have numbers in middle, you've got to take something. They didn't even really have a main, and Calix wasn't even fighting them for it. Pain can't afford to play scared right now. Match is not. He's running in through with a flashbang and finding a 5-on-4 like that. It's a one-way attempt. Calix denies it. Mamă, ce bătaie, ești nebun. Deci trebuie de echipamentul din nou. A, n-am meci mai prost, n-are nimic. Juca bine Irma ăștia, dar și în tur au jucat bine, mă. Și în tur au jucat bine. Joacă asta le este acasă. La Dinamo 0-3. Lasă voi, frate, că am avut 0-4 la FCSB cu Rapid. Vezi, eu v-am iertat când plângeați după meciul cu Rapid. Eu v-am iertat, ești nebun. La 5 dimineața v-ați trezit și s-au mai dat ăștia unul, eu v-am iertat, vezi? I think this team is finally ready to take on tier 1. Yeah, and that's the difference for me. I mean, you know, when you actually go and look at like the teams that they lose to, and this is something even echoed by the desk. You know, it's G2, it's FaZe, squads like that. You know, păi nu țineți cont de menajerile astea produse, mă. Even then, oftentimes they're willing to take them. Ce trecut? Păi și ce trecut? A tras meciul de 5 minute. Nu mai mergi să faci diamantul dacă n-ai început deja, nu? Diamantul nu mai merge.
But, you know, we're seeing those improvements versus the very best. So a performance like this, when it's a matchup that you're supposed to be coming out on top of, is super reassuring. And they even knock out that AWP right at the end. Yeah, there's money. Really, at this point, the economy isn't playing a huge factor for Pain in this game. They are getting hunted a lot. Păi stai că vine mă și ca mondial cu rapidul. Right now, it's just about how clean Eternal Fire look. You know, that was a different phase. It was Pain coming in, trying to make some plays, trying to rely on some individuals. Nu e ca și cum avem un mega campionat în care nu se întâmplă surprize. I'll say this, even though Pain was certainly moving around the map a little bit cum adică una este bată rapid locul 2, alta este bată Hermannstadt. Ce legătură are? Că Dinamo e răs pe în ultimul loc, Hermannstadt e sus. 12-0, maybe? And then the reaction through Dark was just that, it was a reaction. Știu că ai explicat de 100 de ori, dar nu sunt sigur că are ținut corect. Uite-te pe short, uite-te pe short. Am explicat pe short, am pus short. Because Wycadia running through B main has put a stop to this, the aggression dead out towards A. And so Pain, they made some nice moves in this round, but the individuals just shine through it for Eternal Fire. Mamă, dar nici nu merge nimic pentru Pain, mă. Ce vorbești? Despre ce vorbești? Că se viu la un perioadă acasă în 2023. Stai, bă, frate, stai așa, cum adică? Hai de bă, că n-am chef să ne știm pe fotbalul din România, adevărat, după ce că e penibil, ești de bun la cap. Mai faci și noi o Caterinca mai dar nu vă luați cu de-astea cu certuri de-astea, că ăla a bătut și că ăla cu de-alea. Mai glumim și noi, dar lăsați și la modul o glumă friendly, o înțepătorul de-alea, nu vă luați cu certuri de-astea pe chat. Gemă că vă dau hai la 4-5 care scrie și gata, nu mai să niciodată. Serios, e penibil fotbalul din România, n-are să ne știm pentru el, pe bune. Vă certați, vă enervați unul pe altul. Țineți ranchiune și aveți. E vreun român, nu, românii să joace, au jucat acum 2 meciuri cum ar veni, dar din păcate s-au decalat meciurile și au jucat în același timp și n-am putut să-i urmărim. Dar acum, dacă nu se decalează meciurile, ar trebui să-i urmărim în același timp. Să-i urmărim că joacă la ore diferite. Adică Gamer Legion, nu, Koi joacă la ora 10 și la ora 11 joacă Gamer Legion. Deci se bate Barça pe Suceu, echilibrat meci. Fotbal și joacă în România. Ei, tocmai asta zic, Flavius, că o glumă o alea înțeleg și știi, dar după încep cu de-alea, că se ia pe statistici, pe de-alea, pe de-alea. A lot of this team success. E ok. And when you add in the firepower pieces, vreți să vă citați în donații, știi cum e. Dar nu, ar fi serios, chiar nu vă citați fotbal, că n-are nicio. Not been a problem, not been required, save him for later. Trebuia un Eternal Fire 3-0, parcă nu i-a fost așa rău picul de Eternal Fire 3-0 care a bătut fără emoții până acum. Joacă bine Eternal Fire, ce ai? Joacă bine rău de tot. Deci la Major Live să-ți faci stream. No, Arcadia had that really nice round in the last one, right, with a double kill out through B. But other than that, it's kind of been the rest of the guys like Major and Calix getting involved. Eu nu cred că are nicio șansele între echipe în cupele europene sunt 0. Mi se pare joc foarte slab fotbalul, mă, frate. E foarte slab. All right, Pain. Foarte slab. Just keep throwing things at the wall and hope something sticks. Here we go. Do they flash it? They're just going to walk this. I like that contact. Yeah, go on. Straight out. You don't telegraph it this time, right? That was what let them down in the last. Now, Eternal Fire know that B's been taken. They flash it like they want to try and retake this, but you can tell this has caught them a little off guard, right? Now they're going to try and flash back in for that re-aggro, but they don't get past Cowes. Missed shot from Wox's AWP. This is looking a lot better for Pain. No, e foarte greu, mă, nu cel. Nu, foarte greu. Here outside of B. They've restricted Eternal Fire's movements. And now they start to free up some players on the rotate. Adică nu încercați să vă îmbătați cu apă aici. Iar e foarte greu. We'll make this very clear. 1 minute and one headshot. We said we'd wait for him. Well, he has arrived. Zantares finding that entry. 4-on-4. Adică să nu uităm ultimul sezon, parcă, sau când a fost penultimul de... Eu au făcut de râs cu FCSB niște echipe de-astea de... Și totuși FCSB e bun, adică nu... N-ai greu, n-ai ce să faci, adică... Noi trebuie să ne facem academii, să creștem jucători și să creștem nivelul de condiții și pregătirea pe care are fiecare om în parte. Cunoștințe despre nutriție, despre tot ce se poate. Adică trebuie să crească calitatea cum ar veni. Asta e important. Și în niște ani să ajungem și noi, dar dacă noi nu avem nici academii și nici alea... Asta e important. Leave someone here, but yeah, go punish that money. They have so much they don't need to. Hai că e bine să termină repede aici chat ca să vedem și extaticul de Mongols, nu?
Mentalitatea pleacă de la copii și juniori oarecum. Și mentalitatea e cum e pentru că n-ai rezultate. Dacă n-ai cum să ai mentalitate bună când tu ajungi să joci un meci important și ești cu capă tine. Că nu ai nici obișnuit cu meciurile astea. E greu să ai mentalitate bună. N-ai cine să-ți insufle mentalitatea asta. Tichet v-ați dat, tichet. Tichet la Steam. Eternal Fire sneak right back in. 9-0. Plus, I mean, you know, you touched upon it already, but like the moment that I think it was Big Azera drops in that smoke over towards A, like, you know, in the minds of Eternal Fire, they know they're getting the reaction they wanted out of that mid lurk, right? Like, it's just these little snippets, these little droplets of info, more than enough for Matter to know what they're doing here. And just think about how this map started with the pistol round coming down to that almost like sick recovery from pain where they're on the bomb and they just fall short. You imagine, even with a handful of rounds, this could be trebuie să mai avem vreo 3-4 ca Hagi ca să putem să sperăm la ceva. But it's not going to be that way. This could end up being a crazy dominant, maybe even, and I shudder to say it, but maybe even the 13-0. He said it now, folks. You know who to blame. Fast through mid, Zantares does not give a damn. He's hunting these kills. The orbs repositioned, and on the side of the smoke, Calix finds his. Back in heaven, stuck alone is NQZ. Where can he go? What can he do? He's fired off a shot. Zantares is not hurrying on this mid lug. He's still looking at Temple side, but he needs to group his team. A minute on the clock, and Eternal Fire running back. Wow, uite fake, uite fake. They're going to leave him here for later. I mean, with Zantares here, he can control the rotates. They're still freaked out about middle. Wow, ce le faceți, băi? Really trying to play with the hearts and minds of Pain Gaming. Now he hears them leaving. He hears a rotate out of that first round, and as he gets involved over in middle, there's even more doubt in the minds of Pain. They're going to hear the bomb. They're going to hear this rotate at least, and they catch Woxic. Eternal Fire don't go overcooking this one. They're split up between B and A. Two players inside of the B site. Arcadia and Madra have got to get this bomb down. Zantares a long way away. Zantares will not save them here. 2v3, and there's Arcadia's AWP. And QZ responds. He finally had a chance to get involved in this round, but now Zantares is here. Quick as he arrives, he's nearly deleted by that nade. Uite ce nade ăla, nu pot să cred că calcă pe el. All moments. They don't know where Zantares is. They don't know that he's down in dark. That's where both players are, and they'll go swinging out, and then it becomes all too clear, only to snatch that away. 10-0. They got a little cooked in the mid because Zantares is saying, guys, I have A, I've got this entry kill, I've heard them rotate, come to me. But then that spam comes through. But, you know, Pain hear everything on the rotation down in water. So it's a little awkward there. Eternal could have just committed to B. They knew there was max one, and in fact there were 0 players there. But it doesn't matter. They don't overcook it. They commit da, eu zic că se bat la tirul ăla Eternal Fire. Stă acolo, ești nebun, chiar joacă bine. Și până aveau jucat bine, să nu uităm la Katowice. Și au arătat porțiuni bune de joc. Nu sunt încă 100% de acolo, dar sunt buni, sunt buni, sunt buni, sunt buni. Și joacă bine, adică folosesc bine utilitățile, major ăsta e un nigălu foarte bun. Știu unghiurile, știu picurile în care au avantaj. NQZ getting smoked off as well. They might go back to what the pistol was, a fast tempo play through the smoke. Nice counter util here out of Pain Gaming at least. Smoking off Temple does slow down this pace out through middle. Calix doesn't know. Not for sure. Holding on to this from CT, but low ammo in the M4. Only good for that first kill. Here's that second off, but that's just an ugly peek. Hear them running away. Arcadia looking for more, nading the smoke. Woxic cutting off. Ce ai, mă, ce le fac? Nu înțeleg ăștia nimic aici, nebun. Câte runde mai au ăștia, bă, aici, bă? Nu dă mai de dea singur pe Nuke? Păi am mai jucat de Eternal Fire Nuke și la fel jucau. Au jucat cu Mongols Nuke și ne-am uitat la meci la fel care aici, nebun. Era sus pe casă, îi aduceau aia și îi dădeau utilități și ăștia intrau. The calling at play, the macro. Cadea nu e sniper în primul rând. Vreodată cât a avut sniper că avea unul viață, dar o sighe sniperul. Când începe Eternal Fire cu Pain, nu pot să cred. Nu pot să cred așa ceva! Nu pot să cred! Nu pot să cred!
Nu pot să cred 10-0 câștigă rundă cu ninja defuse. And a sneaky defuse in the smoke. I can't blame them. Wow. Oh, that's a good way to get on the game. But is it too late? Wow. I mean, if you're Eternal Fire, you were really not expecting anyone to have like the balls to go for that with how all these Da, runde de alea de mai făceam eu. Okay, so maybe that brings it back down to earth a little. Yeah, reality check. Wow, incredibil așa ceva. Last round, we will not hunt ever again. We are sorry. Oh yeah, now wow, nu pot să cred. Is ruined. Au textat pistoalele. Ai, și asta se va textat pistoalele, nu e bine. Oh yeah, blame him. Nu e bine. Hai, mongol, să moară Jana, ne scoateți la picul de 3-0. Getting deployed for Maja. They're gonna take middle, it seems. He's keeping attention on this side of the map. Dogfight coming in. Pain even making a play. I like this, making a push. Sustinem gets his shot off. It's Calix up top, drop. Cum ar fi acum 10 de 10-5? And they make the mid-round move. This is what we wanted to see. 10 rounds a fost 7-5, mongol s-au luat, bă, trolați, mă, sau nu? Trolați sau nu, că nu înțeleg. This might be more than they bargained for here. No kills at a big Azera, just the dink. Da, mă, mongol s-au luat pistole și sunt counter pe Nuke, e bine meciul. Deci să joci fantasy poți pe TV. Am și o ligă privată pentru toți, dar momentan nu puteți să vă înscrieți că a început meciul. Great timing. Dacă vreți și stați pe live, o să vă puteți înscrie la următoarea fază la fantasy, doar că o să fie timp mic de înscriere. Mi-am omorât când ai schimbat de telefer și ai băgat mongol să mi-am dat loc la picuri. Bro, eu trolez mereu așa pe live. Eu mereu trolez pe live. La fiecare mige l-am schimbat după primele runde. N-ai văzut că de-aia râdea chat așa tare, că gen mereu se întâmplă așa. Ce le faci, Fox? Ce le faci, Vicadia? Vicadia, regele meu care am la pickem, dar nu i-am... n-am pus boostere, bă, n-am pus boostere, bă. Yeah, this was always meant to be the way, the case for Eternal Fire to win this game, but the way they're doing it is the best aspect, I think. It's dominant, it's clean, we're excusing the one round because everything else has been very well put together, and yeah, the stars are shining. Centaurus on your screen, the king of Turkish CS, looking for that crown. Ai văzut lotul în România? Am înțeles că nu e Mitriță și că e Hagi și asta e marea problemă. Bă, mie Hagi la mi se pare un jucător bun, sincer. Și Mitriță mi se pare un jucător bun, nu știu ce l-a luat, dar... Hai să vedem, mă. Hai repede Eternal Fire aici, să prindem și noi mongolezii. Bă, da, dacă se termină meciul așa, ar trebui să înceapă mult mai repede următorul meci, nu? La Heroic cu Imperial. Heroic cu Imperial trebuie să înceapă foarte repede dacă se termină aici. Ar trebui să înceapă la fără 10, ceva de genul. Dacă e bat aici repede. You can't win T-side with a ninja anything. Especially not in pajamas. No. No, then it would be done before you even get there. So let's see what they've got on this little B exec. Ah, că va favoriza jucătorii care s-a calificat, nu știu. Ok. Will get flashed a handful of times here as they just stream in over the top. Zantares blind, still good for one, but that leaves the B site with just the one kill. All he's now retrieved for Big Azera as he posts up down in dark. He's going to have bodies coming his way, and he is able to deal with them. Arcadia sent out of there, and this one looks to get away from Eternal Fire with Maja dead on the flank. They know where that last man is, and Big Azera will finish the job. Pain Gaming this time get the pistol. Something to celebrate. Finally. Haide mongol, sub 7, haide, exativ cu 0-3-U. Și eu am uitat, dă boost-uri la ăștia premii, la rest am pus. Obviously one insta-ban on Ancient, I think it is, but if you're going to be pulling this through their least played map and looking this good, that's just something else to rely on. Hai, cam. In this major. Cu cine ar pica chat Eternal Fire la 2-0? Nu ți-ai Butterfly Robic? E foarte scump, mă. That's going to give Pain the weapon advantage for now. E 20.000, 30.000 Butterfly Robic ai. Și talonul meu e 4-5.000 cash. Cred, nu știu cât mai e acum. Deci, de unde și până unde? Trebuie să-mi dau tot inventarul pentru ăla, cred. That's really all the util used right there for Eternal Fire. Nu cred că e doar 11.000 Butterfly Robic.
Și zici 11.000 ca și cum ce ieftin ar fi 11.000. And a fifth man over in middle, swinging between the two right now while the freedom is there. This could be nice, but they back out just in time. There's another though. Da, nu uitați să vă jucați meciul la clan în tombolă, băi, și nu uitați că am concurs de TikTok-uri, da? Deci pe perioada majorului, orice TikTok pe care îl puneți cu mine, intră în concurs dacă vă înscrieți voi acolo cu el și dacă îmi dați tag pe TikTok și puteți intra într-un concurs și cel mai viral TikTok o să primească 100 de euro. Și cele mai bune TikTok-uri, mă rog, persoanele care fac cele mai bune TikTok-uri o să le contacteze cumva și o să le propun să lucreze cu mine cumva. Split B, but this is already a good show of restraint until the backstab comes in, and now they know what's up. Bine. Everyone in the right place at the right time. Watching now responsible for main as Dark has given up. Bigazera and Cowes kills a piece. MP9 at range keeps this one even. There's the backstab and there's one more where that came from. Whitecadia tucked in over at Ivy. Not to be known about from Lux, who goes back to grab the bomb. And with so little time left, it's a done deal. They do it on the force buy. Eternal Fire run away with just the pistols and those SMGs. And they move on to match point here and now. That's a Pain Gaming who is scared, Harry. They're scared to play. They're scared of their opponent, and they let the clock decide it for them, forcing them forward in a one-on-one. La Heroics cu Imperial se joacă Mirage și la Apex cu Amcal se joacă Overpass iar. Deci Heroic cu Imperial vede Mirage. In quick succession, Eternal Fire one round from 2-0. Ce bătaie și-au? Lasă mă, chat, mai câștigă în timp, nu? La 10 e Atletico cu Barça, a? A dus și comeback-ul pe bune. I mean, they just have such a good read over, you know, how this game is flowing, the timings that they need to hit. When it comes down to the individuals, you more than trust them there as well. Over towards this B site, Santares has been brought down low, but he's got to fall back and try to buy a bit of time for his teammates to rotate in. Boxer gets caught down in dark. 3-on-3 as that bomb plant moves through for Pain Gaming. But more chance spam out of Zantares looks to tip the scales back in Eternal Fire's favor. Oh, doi sunt low. Doar Vicadia asta are viață. Pain Gaming at one flash, but they don't go peeking with it. Not yet. Out from behind the pillar. It's a one and done from Lux. And so NQZ, a lot to do here. And swinging it wide was not the answer. Eternal Fire, crazy dominant to go up 2-0. Bravo, bă, Eternal Fire. Frumos pic, frate. Frumos pic. Hai mongolezii, nu? Yeah. One rough first day, and you will face elimination. Hai de mongols! Hai băieții! Yeah, it's a big chance for Ecstatic to make a ton of new fans. Bun picu Eternal Fire, chat. Degeaba ziceți. One player from 2018 Astralis who have made it. So there's a chance just to soak up a lot of attention and from your region, and yeah, getting through the RMR is great. Pain Gaming să la final, n-are nimic. Number of viewers is going to be in the opening stage of the major, looking for who's going to become a legend. Who are the new stories in Denmark? Ecstatic are trying to prove that it's them. Am la 3-1 de Eternal Fire, eu am la 3-0, sper să bată următorul meci. The reality is the event starts now. Yeah. Hai de mongols. And for Ecstatic, it could end tomorrow. Hai, e prea încet ăsta. Flash pressure is good for the player backside. Tech9 starting to get out here. Crossfire from main. That heaven support, and Blitz just gets one out from main through smoke. A snapshot over that doesn't connect. Mzino's going to try to put himself into the ring. And he goes down, but here comes Blitz. Pressure through smoke in 3 instances, and Ecstatic will chew that up. They wanted a brawl right there. Like, clearly, Mongols were happy to fight every single way that they could, coming through the smoke, up into heaven, pushing in at the same time. But good for Ecstatic, they stand where. They're first on T-side, yeah, so, and yeah, we could see, you know, not exactly opulent here with the Tech9 in play, but the shots are good, and again, the awareness was good. There was a few situations where Mongols, one player pushes through 2K, instantly Ecstatic. Good for them. Now T-side, their first T rounds. Time to look alive. CT side was great, but we're not playing that side anymore. Gap on the smoke, gap on the smoke. Hello. Over main. Great catch. Queenix goes flying into Blitz just as he's about to be presented targets. I mean, he's staring at that gap on the smoke like it's a freebie.
Two players close, and Kragan just stuffs him. But there's another one. He shoots him in the back. What? Oh, and the pistol swap. 9-10 with the recovery Mongols need. He jumped over the bullet like it was a rope. Cele faci Goes 9-10. down lower, picks up a third. He has done everything to keep Mongols in this round. Ce le faci 9-1-0. You are getting swarmed in hell while your teammates get stuffed, and you have put your teammates back in position with man advantage, kits, smoke, flashes for the retake. This is 9-10 to keep Mongols in this advantage. And at the moment, Ecstatic are split. Nodios comes out, looking towards Secret, finds his duel, and wins it with ease. Excellent timing and a great position here for Patty, but he's going to get nervous now. No way, they cross! Wow, but it still works out for him. Wait. Second CT on top of the bomb, just dropped, lost his angle. Techno, how do you get out of this? Techno, what do? He's stuck on top of the bomb. They're going to pressure. He gets the kill through door. A gift from God for Ecstatic. Yeah. That cross out of ramp is insane. Yeah, that was a very small window of timing that could have happened. As the smoke was fading, it was being phased into being out of view. Doamne, ferească Dumnezeu. Chiar mai aveți 37 de minute la giveaway, să ne cum nu știu, dacă vreți să mă scrieți, aveți link în descriere, da? 37 minutes. Lol, acum văd. Așa că s-a terminat și giveaway-ul mare acum văd. Dacă facem imediat un alt giveaway. Ferească Dumnezeu, haide mă, mongolezii mei! It was a close situation where Mongols showed some X factor to bring back the round. Not really, great positional play. That was the op of 9-10 going off to That was to the make op that of possible. 9-10, ați auzit, da? Ecstatic had a great call, great execution, and nearly destroyed that round. No questions asked, but man advantage all the way up until the very end. And now, a first and second round and back-to-back T rounds for Ecstatic. And what's the reward? A pretty busted buy here from the Mongols. This has been a great game so far, and it seems like the second half is delivering just as much as the first. The tie-up potential is real. A late response from Ecstatic as well, right? Because it was feeling like that CT side could have swept them out of the game and washed them away to the 0-2 pool. Blitz, though, MP9 kickoff. What in the hell? Ends up finding a first frag. One of the lesser weapons. That could be a rifle picked up for the 5.7 or the USP. They pop open the wall of smokes, but that doesn't stop the 2 and now 3 players from getting lower. That's so smart, Blitz. Am pus și giveaway săptămânal. I think they don't even hear this. I'm not sure about it. Oh, the spam. He actually gets out better off. They're going to try to press that. He does a bit more damage, and they're assuming that they can't put another set of feet inside of that site. The offer caught on rotation, but the M4 down low. Patty almost dead. Queenix recovers, but the flank is on him again. Senzu's coming in. He's coming to check it. Big duel if there's anything left, but an instant headshot from Queenix, and Ecstatic keep this tight. He's a sharp shooter, man. That's crosshair placement. 101 out of Queenix. Seems like right when he's never having to adjust even. Right on the dome. I like that they chased him through that smoke. Yeah. Well, you're going to fall away from a reloading MP9 when you're 3 versus 1 on site? Not after that MP9 kill came down. Chase him down. Yes, he's not too far either, so I agree 100%. Doamne, ferească Dumnezeu, haide bă! I can't stop talking about how much it's made the meta so much more fun in Doamne. And now your reward. Pistols for Mongols. A lead on the line for Ecstatic. As a late response on the T side of Nuke. Invigorates their hopes. Ce față de milog are Mzinio, bă frate, bă. Are și el 16 ani. Lose squeaky control as they forego everything in lobby. It's just Nodios haide băi Mongols, băi. Crazy push, but still a lack of information for the Mongols because of that hell smoke, right? Is it secret to B? Could it be this outer wrap? No matter where it goes, what the hell's 9-10 gonna do? USP in hand. Is this anti-eco going to be cleaner than the last one? I mean, Mongols been fighting every step of the way. Well, let's go ahead and find out. Timing on the peak, they'll at least lock down one frag. They've got him quarantined right now, 9-10. Prepped in decon to get swung, and all his job is to delay as long as possible. He uses the sink to block the most of that damage. Lol, a blocat. No, he's in there. He comes through with the dink, but I mean, options limited. All right, now they see the lobby has been pushed. Blitz takes a chunk.
Gets the kill. Gets a chunk back. Nice follow through from Salazar. That's his pound of flesh. Puts the Glock in the mix and gets away with it. Interesting situation. The plan is secured. Still 3 CTs alive, but not in a position to just like jump in. Just a great chance to do a bit more damage. Keep him on top of the bomb. Try to blow him up. Doamne, dacă ne fac mongol 0-3 nebunesc. Conclusion. This is ecstatic with a lead. And 4 rounds now, T-side, in a row. Their first round win was the upper explosion that took place. Mongols, are you getting nervous? They lost that one to a combination of Tech 9s and rifles, and that could have been fine. Lots of chances to play since then, but again, ecstatic have not been intimidated by round scores. Haide mă, mongols, mă. Hai chinezii mei. Mongolezii mei. Te pup, Razer, mersi de membru. Doamne ferească, opa. Atenție. He's healthy. Ah, gata. What? This would be a tough one to swallow. Mongols don't close out now. They got CT side. Thinking about a fast mover just feigning an exec to draw out utility versus a nervous team. It seems like the latter. CT's staying patient though. Mauzinho on the shoulder spot. They try to swarm him. Wait, man, what? A little crazy from Patty. They put the fire out, and that's an easy second kill for Mauzinho. Yikes. Tech 9. No, mă, 9-10. 9-10 gives him that. Pushed up against it. It's all good. No pistol needed. Gets counterpicked. It's a bit of a gift from both directions. It is, yes. It's getting messy, and you know why. It's 11-10. Anything can happen at this point. 3v4 maybe matters, but can Mongols abuse it? Double CT push, but they're waiting for the late CT aggression, and Kragan gets one. He could sense, maybe smell that there's going to be a second guy. This gets dangerous for Techno. He comes forward instead. Yeah, he's making his move. They're going up in heaven, though, and he can just hold on to Lobby. He is now not the aggressor. Kragan waiting. Oh, and he punishes. That's beautiful. 2 huge kills, but what about the third one? What about Mauzinho? He gets mollied off. Yeah. Kragan has done such a good job of locking down this site, all while that hell to heaven wrap comes out. It's going to be retake needed or concede a 12th. Wow, so close enough to the bomb site that you know he's thinking about it. He's got the support here of Blitz. They've got one locked in behind close hut box. The backside players an excellent anchor, and then they just have the perfect setup for it's all good. Yeah, these two players cannot aggress. Playing Tetris with Heaven and backside is optimal. Kragan is the man. What a play out of Kragan. You know, the awareness, obviously, the aim was obviously a big part right there. Staying calm in a 3-on-4 situation when his 2 teammates have left him to go on a kind of a scout mission to figure out what site they want to go to. He's going to be the lurker, right? If it's going to be a lower hit, he's going to be part of the attack if it's an upper hit. He has to stay versatile and clear out Squeaky. A lot harder to juggle that responsibility than you would think, and he did a fantastic job with it. And he didn't even know about Techno, by the way. Totally silent. Yep. Very nicely done from Kragan. And then that Molotov, that's just insult to injury. You've got a third player coming for him, and you get mollied off. No chance. We're talking about Mongols maybe going into 0-2 on the first day. Imagine. Doamne, ferească Dumnezeu. It's not like they got one of the hardest draws. You know, this could have been an edge game. This could have been a Fury game. Hai că nu erau baiu. Haide, mongolezii mei. Ce-ai pus la mongols? N-am mongols la nimic. I-am scos pe mongols. I-am pus pe Game Legion în locul lor. Doar că i-am pe ecstatic la 0-3. Și n-aș vrea să-mi pierd picurile, că sunt importante și astea de 0-3 și de 3-0. Adică poate mi este un Eternal Fire sau un Cloud9, știi? Că na, amândouă să aibă meci, poate bate una din ele, dar tot e greu. Mongols who swept away their regional competition, who were coming into this major considered hotter than ever, have gotten 2 maps of Nuke today. It's where they wanted to be. They made their bed. They may be going to sleep on day 1 of the Copenhagen major with heads in their hands. Attack into the A site. Wonderful split. Kragan again is the man! Him and Queenix, they just tear out this bomb site.
No wasted time, no wasted chance. Push from the M4. It's damage. Kragan got tagged. The Op missed the shot. He's between them both. And as they have him pinched behind the vent, he's fighting. Doamne, ferească Dumnezeu, mă, vol să moară Jana. Aoleu, Doamne. To kick it off in Copenhagen. S-au găsit ăștia, mă, să joace ei, mă. Pretty impressive day. They got damn close to being able to take out Cloud9 into winning a game versus the Mongols. And I think a lot of people didn't have Ecstatic making it through. I think a lot of people had Mongols making it through. I don't know. Deci dacă sunt rezultatele astea așa, adică să bată Game Legion și Koi, ar juca Game Legion la 2-0 cu Cloud9 și Eternal Fire cu Heroic. Mamă, vezi că ar avea șanse să iasă direct 2-0 și aici la 3-0 Link Vision ar pica cu Amcale, iar bate și ENS iar bate pe Mongols. Și cumva ar fi bine, dar e și groasă rău. Că eu acum am două echipe la 0-1, ENS și Koi și joacă între ele și e prost. Așa aș vrea să fie rezultatele, să iasă Mongols ăștia, că după ENS ar avea traseu ușor de la 0-2. Ar juca cu Mongols la Best of 3, cu Legacy Best of 3 și după cu Pain Best of 3. Ar fi bine, rezultatele astea ar fi impecabile, ești nebun. Așa, ar fi tank. Rezultatele astea ar fi tank. Game Legion să dea la 2-1 cu Ecstatic, ar fi criminal. Ar fi criminal așa. Asta ar fi cele mai bune outcome-uri din punctul meu de vedere, aici. Mă rog, și aici să bată Koi. Mamă, da, așa se califică sau ăștia aici, nebun, nevermind, e bine. Mamă, vezi că așa ar putea să-mi iasă 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 picuri, ești nebun, ar putea să-mi iasă așa. Din 10. Că aici e asigurat Furia sau Heroic. Suntem bine, mă, chat, mă, suntem bine. Trebuie să iasă mâine neapărat, să iasă, dacă ar fi să fie rezultatele astea, să iasă neapărat astea. Dar e bine, ești bun, e bine. E bine. Încă e bine. Începe acum, oricum, Imperial cu Heroic, se joacă Miraj. Mamă, ce a spus Tamucava și gura voastră aici. Iubire! After playing 12 matches, beating teams like Game Legion, Astralis, 3D Max, So Fnatic and Nexus, it will be sad to see Nine Pandas miss the first CS2 match. Da, sunt trist rău de tot. Ultimul graffiti a fost în 2017. Snack is to play another major after nearly 16 years. Ce s-a postat aici? The Mousepad așa, the way the logo has been turned into a bomb. Bă, da, și șmecherul padul ăsta, mă, să moară Jana. Cum am putea să facem și noi rostoare de asta? Că e șmecherul de tot. Mi-ar încăpea perfect pe tot biroul ăsta aici. Șmecherul de tot padul ăsta, chat. Dați un raid la padul ăsta. Dați un raid. Stai că-i scrubat să de la PGL, ești nebun direct. Salut. Scuze de deranj. Se poate cumpăra Mousepadul gigant. Criminal, ești nebun, criminal. Bag unul pe dreapta. Păi cât e padul ăsta, cât e mea, ești nebun, are cum să-l aduc acasă. E cât Mihai să padă, ești nebun, ce ai? No, poate vrea și să-l păstreze, eu îi dau să-mi aducă mie unul când poate vrea el să țină, ce ai? Că n-are, să tragă încă unul pe dreapta, așa da, așa da.
So, a random premier guy owns din AK. Și ce are moare și omul aici? Niște AWP'uri, niște de-astea, ce vrei? Cât valorează cea redline-ul ăsta cu AWP-urile astea? Că skin-ul e destul de ieftin, mă că nu valorează atât de mult redline-ul ăsta cu sticările astea AWP-uri. Chit că sticările sunt foarte scumpe. Dar mai mult de 10.000 nu cred că valorează ca asta. Mă rog, s-ar putea 10.000 să exagerez. E totuși un redline stat track. 32.000 valorează ca asta. Aș da niciodată așa atâtea bani. Aca o ieftin, aș da niciodată atâția bani. Iar so ready to take this opportunity. Let's go. Nu se poate. Stab him, Magic with a left click. Okay. Cocoșează ăștia pe server, dai tu lame, ești bun. Nobody smiles. Short guys. Mazinho smiles. Oh, of course he does. A little cherub. Ce rudorezări ăștia mici. Yeah, I get it. Băi, gratuită, voluntate e gratuită, ia. Hai să ne rezoluție la jucătorii pro. Monitor settings at Copenhagen. 1280, mă, rezoluția superioară, ești nebun. 1920 pe 1080, destul de mult Full HD oricum, față de alte vremuri în care nu exista Full HD, ești nebun. 1280 pe 1024, 8%, 1200, mamă cât a scăzut 1024 asta, dar e în playable, mă, se vede prea rău. 8%, asta nu știu, 1152 pe așa, shader 9.1%. Refresh rate 36, 36 de Hz, 53%, 240, 46%, 37 asta, nativ, adică, na, Full HD cum ar veni și Black Wars. Interesting. Bă, a început heroic, de ce nu mi-ai zis, mă? I think one of the things that was so cool there is it wasn't a team that showed up to those early Cine mi-a events zis că a going, început meciul? we're just going to see how we do. Mersi frumos pentru 4100 de like-uri, chat, este super de treabă. Super de treabă, super de treabă sunteți. Vedeți că mai aveți 21 de minute la giveaway săptămânal cu giveaway zilnic, pardon, la privat cu o pereche de mănuși $77. Da, mai aveți 21 de minute la care să participați, e în descriere link-ul. Mersi frumos că mi-ai zis acum că a început. Trolii mei preferați. Mersi mult de tot, este treaba rău de tot. Erai prea entuziasmat? Hai heroic. Imperial with another pop and well, their bubble exactly that. Already a 4-on-1 and done. Heroic make it look easy in A. Are cineva heroic la 3-0? Are cineva heroic la 3-0? Eu aș ține cu Imperial meciul ăsta, mă, frate, mă. Redinamo i-au bătut hermaștea, dar au și cabine și hermaștea. Mamă, aveți mulți, eu aș ține cu Imperial meciul ăsta, băi, frate, că heroic ăștia ar putea să încurce echipele mele. Ar putea să încurce Eternal Fire sau Cloud9. Și, na, cumva sper să nu pice, știi ce zic? Adică, na, eu aș ține cu Imperial. Spraying through that window smoke, and they are out under. He's heard them though. Heroic not stressed. Și nici eu n-am Imperial, dar după de la 3, de la peste 3 ori bat toți pe Imperial ăștia. O să-i cogoșeze toți. Da, hai Imperial. Hai băieții. Very high ceilings, they can step up and dominate games, but occasionally go missing. Cine vrei că nu influențează, dar în caz de pierde heroic, retrag și eu like. Băi, frate, băi, da. Na. E răbătate. Chat, următorul meci avem Koi cu Ens, bine? Următorul meci să pregătiți scandarea băieților de la Koi. What's cool actually is 4 of these players were the highest rated players at the top 4 exactly at the Americas RMR, and that's, you know, partly because Imperial stomped everyone they played. They didn't drop more than 5 rounds in a map. They beat 2 North American teams, and then they, you know, took away a BO3 at the end easily versus the Brazilians. So yeah, that was a very impressive run. Came out of nowhere, I think. I don't think many people were expecting that to be so clean, but the question is, what can they do now that they're here in Copenhagen when the battle truly started? The guns are out now, and Imperial going fast out towards ramp. Gonna have first contact here onto Shush as he tries to avoid capture. Out in mid, Vinny will fall this one. Looked like it was gonna go back and forth there, but they just can't get these trades out through the connector. Decenty does what he can, and what he can is a hell of a lot. 3 kills all of a sudden, flips the scales of this one as that plant's coming in.
Decenty's not done yet. Gonna get flashed into the connector for number 4. On for the ace is Decenty. And it's all on Testes now to try put a stop to them. Heroic thought they had this round in the bag. They thought it was done, that they'd done enough getting rid of this mid-play. But one man has uprooted everything, and they don't even catch him on the cross. Decenty wants to start this with a bang for Imperial. And Testes looks like he's heading for the hills. He can't win this anymore. Sure, he denies the ace, but the round is Imperial's, and it's all on the shoulders of Decenty on that A play. Phenomenal work, and he wasn't even the star of the series earlier against Ents. He was at bottom of the board. It was all no way. The young gun, but Decenty joins him in that vein, and he shows up in a big way. Nice 4K, some great flashes, and that was after Heroic actually skirted past Imperial mid. Testes got behind players at top mid. The whole time they're chaining flashes over stairs, pushing Shush all the way back in connector. He still gets a kill, and Decenty goes on to quad up in A. Fantastic work for the young'un. And it's this veteranship of Imperial mixed with this young blood that makes this team so exciting. We've already had a taste of it. I mean, you know, I think when you talk Brazilian Counter-Strike in the current day, you always end up bringing it back to Furia in some way, shape, or form, right? And obviously, you've got Vinny, one of the ex-squad mates of that Furia squad for the longest time. But on top of that, you know, Decenty actually coming from Furia Academy in the early stages of his career. Yeah. And so I always like it when you have these academy players, you know, the part they're kind of always that they were a part of there, look further afield, and then they end up being sick. I always love that. It almost feels like, you know, you kind of had a diamond you didn't know you had. There's probably a better way to phrase it, but... No, I like it. Great start from him, at least. Let's see if Imperial can keep building. Phelps flashed into Con, but won't get past Nerds. Gosh, this has been so good, though. This is the bomb. Oh, Henny had to hit that. Crouched in by Kixon. And that's the bomb gone in A round. That's a faraway position. They don't know, though. Decenty has crept out. He might have multiple kills on offer. He takes the shot immediately, but the flick is fantastic for Decenty. 30 seconds, he needs to find Nerds. He's also getting wrapped in spawn. It's a good grenade, but this AWP is here to play. Yeah, that mental timer hasn't kicked in yet. Oh, he's just considered it. Just considered it now, but Nikodos, nice angle for him to have. Uite mă ce soartă, la 8 viață, ăsta 2 viață. Hai bă, lasă-mă cu pula nu știa de la Heroic. Ramp and Heroic are protecting it with the flank from Tesses. There's no way back into this. And the 1-on-3 will fall on deaf ears. Yeah, no way he wins this. Oh, get out. Want to keep your gun. Even a wallbang could be a problem there. Don't love the position, but crouched below. Flush is not in the server. You're safe for now. 4-1 for Heroic. They put a clamp on it. Just that killer ramp does a lot of work. And Nerds as well. Full blind, spraying in connector. You know, you're seeing the experience for Imperial. You know, the maps played, officials logged on Mirage already show just with how nice the util they're throwing is. But Heroic, very active, as the desk was saying. În Spania e mare Atletico cu Barça la Atletico acasă, You're going to see Nikodos floating, you know, playing his spawns, maybe going for a boost B, a big window, rotating through CT, just using that back line like you would on ancient CT side to constantly be switching your position, getting an AWP shot, being on the other side of the map 10 seconds later. And Nikodos, you know, you mentioned flashy, streaky AWP as I talked about Henny, but Nikodos is the same vein. Yeah, no, I mean, that was kind of the reason why I say we should be keeping an eye on them, right? Is that I think mai bine FCS BSF. Mă uit la meci, m-am uitat la meci, se leagă 3 pase și a 4-a e out, ești bun. Mult mai bine FCS BSF, ce ai, meci frumos. I think, you know, one of the things that's sick about Nikodos in this squad is that he's kind of been given that. Moldovan va juca poate dacă sezonul următor o să joace Atletico pe la început în cupe, cu echipe de alea mai slabe așa, dar în rest, la meciul cu miză mi-e greu să cred. Where he looked decent. How? We want to see the rebuild of Nikodos as a bit of an all powerhouse. Nerds should not be allowed to leave there. That's a big blunder from Phelps. He had him trapped, not even considering the kill or the angle, but he lets him go. Nerds gets fishing in middle. And he didn't put it back in the ocean. 5-on-4. Big problem for Imperial. They've got this gun, that's about it. Run boost out mid for the rifle. Bulan Heroic ăștia. Nice bait and switch setup at B, but a început celălalt meci chat. Catwalk here, the bulk for Imperial if they want this site. Maybe a boost up.
the rifle on a late lurk. Au pierdut ăștia lui Blitz, mă, chat? Instead, and that's not going to find them anything because Heroic aren't playing window Ah, right nu, now. lor sunt final acum. Edges his way in. Oh, but not enough for a frag. Chat, poate câștigă ăștia lui Blitz finala, că se joacă LAN cu unii. Se joacă LAN cu unii. La Tip Sport Winter, locul întâi $7.000. Și cred că se face 1-1 la hărți. A lot of noise made there, bud, and so that one's free. This is huge. It opens up the path for the bomb to go cat. They've got to go now. They've lost their B player. Yeah, that's a bit of a disaster now as Vinny looks to move in. I mean, one kill on him and the round is over, but Tessa's just repositioning into the market. Decency will fall, and now it is just Vinny left standing. He was hoping to get a bomb plant, but not today, not into that double hold over. Game of Legends după stream-ul ăsta oare, mă? Dar trebuie să fie că la victorii, nu? I'm not sure if the strat of Decency or Broke is going to cut it here for Imperial. They do need some of these other stars to start performing. And that could either come from No Way or from Henny. I'll take either at this point. Anyone. Phelps will do too, but yeah, it's a bit of an ugly round there with only one rifle, just very split. And when they get a backstab, it all comes a little too late. All right, Vinny, come on. Give him a good talk. E bine dacă sunt pe stream-ul ăsta. E bine. I mean, it's cool to see Imperial take that big opening win over Ents, but dar oricum sunt coi înainte, nu? The newspapers will read Heroic at the end of the day. Nu sunt coi înainte de Game of Legends? Parcă s-au schimbat programul. I think it's very cool that ba da, sunt coi prima dată, coi cu Ens. Care coi cu Ens sunt pe stream-ul celălalt, pe B. Și ăsta e stream-ul A. Come through with the win over Mongols. They're here to play. Heroic with a core, despite losing their full Danish lineup, or at least the majority of it. And these are the only remaining Heroic players who made it, Harry. No Cadian, no Yabi, no Stown. But still Heroic, still Danes. Oh, they don't know. Right, one from Vinny. They look to isolate Nerds out in top mid. Good awareness there that a player could have crossed. They're able to flush him out after just the one and done. So Imperial sit in a 4-on-3. Best chances they've had yet. Kills didn't have to come from Decency either. Chat, nu uitați că săptămâna asta, care vine în fiecare zi de la ora 2, avem meciul la Major. În fiecare zi de la ora 2. Având în vedere că mă duc la sală, o să intru de la 45, cam așa mâine, adică cam așa ajung acasă. 1:45, 1:50, nu mă înjurați dacă ajung până încep meciurile. Dar ca idee, în zilele în care merg la sală, sau, de fapt cam o să intrăm cam fiecare zi la 1:45. Cam așa, 15 minute înainte de meci. Trying to gauge the reactions from Heroic, see if they are given anything for free. Mamă, Phelps 007, don't leave it too long. They can pull No Way back to the apartments and they can go for a 3-man B hit. Dacă iau runda asta aici, se deschide un pic meciul, deși mai au bani Heroic ăștia odată. Un split ăsta de oricum dacă îl fac aici. A nice smoke on A that's going to stop Shush as well, so Nikodos now has to care short. His triple has been smoked off. Missed that first timing as well. Decency's far deeper than Nikodos is ready for. Quick reposition, sees him at the back of the site, but it's one man, one AWP to try and make the difference. First kill connects. Nikodos trying to buy more time here. There's very little left on the clock, and if he can find Henny, that would be the round. Vinny had to get that kill. Will Heroic give this one a go? That kill from Kicksand certainly will tempt them. Nikodos buys enough time, and they're able to deal with these players on the extremities, so a 2v2 now. It's Vinny and Henny to try and keep the hope burning for Imperial. Scorul la Apex imediat. Even a molly picked up, but these players are sitting on the bomb in the middle of the site. Missed shot from Henny, but he's got a chance to reposition, buy time, and set up for the baited boost player. It's Vinny waiting to win the round, and the time should be expiring. Heroic know it. There's no chance to win this one. They even get the kill on the exit. What an impressive display of trust from Henny to believe that Vinny had his back. With 10 seconds, he's hiding behind backside, waiting for Vinny to come up catwalk and cut down Nikodos, who he was so close. He realized either multi-kill or win it to the clock. But Vinny with the backstab sets Henny up for success. That's a very tight round. I also love the smoke. We didn't see it thrown, but they threw one on triple, which as Shush rotated CT to A, he's trying to watch Cat. He's trying to help Nikodos. He gets smoked to triple. He no longer has that conline to short, and that allows Imperial to get up Cat, which wins them the round. What a well-put-together call from Vinny. Hai runda asta, băi, Imperial. I like how much faith they have in him. He's really down to playing this in like the final few seconds.
Phelps la brațe, think m-a about tot. where he came from as well, like the kind of leaders that he had to look up to in art on the other side, right? It's a very different style of gameplay. Și Navi phase astea când încep joi. All right, heroic. This is some nice early aggression right off the top, trying to take ramp control. But Decenty is watching and he is ready for the heroic tricks. And so that opener comes for free. Very little work went into getting it, and it doesn't give heroic a lot to react to either. Jetsy cu Imperial, pentru că heroic ăștia ar putea să bată și Cloud9 și Eternal Fire la 3-0. Și așa heroic eu am la 3-1-3-2 și dacă îi bate ăștia acum... Committed and connected to fight with his teammate, and they turn Imperial into mincemeat. Oh dear, blink and you miss it. This round is over. Or is it? Decenty and Henny, the two stars. 10 kills for Decenty, 0 for Henny. He's in the bomb site calling for support. And he's still a long way out, and the rotate's even heard by Shush in top middle. So at this point, heroic know it's the A play. They know where both players are. Decenty's been able to get pretty deep up into the jungle. This was where he saved the day with that big 4K in their first rifle round. This time, though, it's no heroics. Bă, dar are Decenty ăsta, bă, are full utilități și face pic, bă, să moară Jana, ești nebun. Bă, full utilități, bă, full utilități, ești nebun și îl face pic fără nimic. Dă, bă, molotov undeva, fă un pic, deschide harta. Yeah, again, that's the danger of going slow on these T sides, right? Against a team like Heroic, they're gonna find their gaps, they're gonna, you know, make risky plays that, yes, sometimes will be defaulting players' kills, but often, other times, will find you big flanks around the map. So we've had, you know, multiple times come through on ramp from the B apartments and backstab Imperial in A. Some really nice active gameplay from Heroic at the moment, and a couple of glimmers of hope from the Brazilians. But right now, Heroic on CT side Mirage are making this map theirs. Am gol de portar, sincer. You talk about the in-game leaders that Vinny is played under as well, Harry. It's not just, it's fallen in this very organization as well. I mean, when he originally joined this squad, right, after departing Furia, the deal wasn't, Vinny, you're going to in-game lead, you're going to get to play under Fallen. But da, și de portar golul. A fost frumos golul și comanda și de portar. This journey to becoming a leader, n-a lovit-o, n-a dat full power, știi? I like that he's been able to cook up some good results for this squad. It is a cool journey for Vinny to be embarking upon. Bringing up the next generation, raising them like his own. Got a Palace pop here, but still a mid-take first. Imperial are drawing a lot of eyes off the A site. It's only Shush here right now. It's a nice re-smoke for Nikodoz, and he gets set up in time. Dacă la rândul ăsta Imperial s-ar întoarce meci aici. It's just a raw contact play through the smoke, but it won't work out for them. And his Tech9 delivers a double for Imperial. That's some of the best results they've had from Henny yet. He finally gets on the board. Are they now going to deliver the goods on the back of it? Bombs down. 3v2 over towards the connector. Nertz lies in wait, but he's low on ammo. Has a chance here as Decenty hops up onto the bench, but back turn, that one's free. Nertz locked out of the round. It's all on Kicksad. And he is far removed, trapped on the other side of the murder hole. He'll come through it. But he's got a lot to do here. A 1v3, smoke in his face. And a round that many players wouldn't even look to attempt, but he still floats around for it. Kickstand walks through and does... Ce le faci, Decenty? 12 that was going to be the kill. Decenty's lights out right now. He's been like the one kind of shining piece of the Imperial puzzle. Yeah, he's won the 2 massive rounds on this A site already with big multi-kills. And Imperial will take it however they can get it right now. Chat, mai aveți timp la giveaway-ul ăsta sau extras? Dacă v-ați verificat cineva, că dacă verific vă pleacă scorul. Vă pleacă scorul dacă verific eu. Dar ne-am blocat la 4100 de like-uri, nu am putut să avansăm. Păcat. I like that Henny as well finally gets a chance to be involved there. I think that's like the perfect round for it, right? You're running a Tech9. 4 minute să vă scrieți la giveaway, let's go, boy. We're being honest, right, for Henny. 4 minutos. But that one, the pressure's off a little bit more. You know, you got a Tech9, you kind of have nothing to lose, so he just takes an aggro stance through the smoke, doubles up, and hai că după ne uităm la Apex, bă, trebuie să ținem cu Apex acolo, că eu am pe Apex că trec mai departe și am meci de 0-1 cu Amcal. Să bat Apex acolo, e important.
cascade across. If you can get a bit more mileage out of Henny with the game that we're getting from guys like Decency. Da, dar o să mai ai 7000 de mirajuri, adică de ce heroi cu Imperial când poți să aștepți să joace, nu știu, Navi, G2, FaZe, Vitality, Spirit, adică ai meciurile alea dispar mai, adică poți să iei oricum orice vrei, că nu contează așa de mult, dar poate să pică un suvenir cu, nu știu, cu IME, de exemplu. There we go, it's over. Finding the first kill in the last round and now onto 3 already. Shush is close ramp smoke right now. They can spam him. Flash goes over, or rather smoke, setting up this execute. Shush, this gun can take off heads in close position. And it will do exactly that. Damn, all right. Deletes Decency. Oh. Kicks out with one more. All right, Henny. Now's the time out through ramp. Imperial look to make their move. The scout domes Vinny. He is deleted. And Nikodos wants even more. Tries to swing it wide, but not quite dealt with yet. Shush still on the UMP. And he's putting it to work. Now it is just Henny. Started the round with 1, but he's got to do so much more here. Just under a minute left to play with in a 1-on-3. Henny, the only guy to get kills in this round. And he might have to head for the hills. He's going to go clear the flank. Heroic are a team that love to come in on them. They'll quickly reposition in towards Palace. They know that Shush has been up here. Nici că imagina Heroic, da. Câțile de la clanul ca o Judel. Deci Judel s-a alăturat acum 2 ani la canal, are mesaje pe clan doar cu scoate custele pentru clan, ai expirat hold-ul de la custele pentru clan, ai trimis custele de la clan, trimite și tu custele de la clan. 4 mesaje ai Judel, toate sunt custele de la clan. La al 5-lea e hai să știi. Yeah, this is a team that just seems very calm, right? It doesn't feel like you have any big tilters. The exception Nerds, who seems like he is very invested. And definitely some death from the guy. But with the exception, a very good head on the shoulders of this heroic roster. I think it's a great project to see right now. You know, opening up with a huge signing of Nerds. Frate, mai întreabă un scor la un meci, mai alea, mai știi cum e, mai zici și altceva, după care bag-o pe aia cu mesajele de la clan, cu cuțitele de la clan, dai 4 mesaje, toate cuțitele de la clan, mă frate, e penibil. Mai dai și tu un mesaj acolo, știi cum e. Mai întâi întrebă ceea ce faci, după-i cer bani. Ai șanse mai mari, nu? We'll revisit this one in a second, because over here in mid, Nerds. Scorul Apex, scuze. Deletes Vinny on that attempt to get across, and with that smoke in the apartments, this one ends in a stalemate. They just got to back away, look elsewhere. Gata, voi frate, 3-1 Apex 1. Ce scaun ai? Semnesc la mări scaun. He just knows he is the best player on the server, and he is here to prove it. Keeping the pressure on in middle. Oh, almost over the smoke, Nick does. Spot that bomb, but he has a second chance as he comes through. Tessa sees it coming, but he can't stop it. Maybe a spray through the smoke might be enough. Henny almost taken down, but Decency provides the cover and Imperial the pathway into the B site. Oh, clinical from Nerd, second kill in the round now, and he's only just getting warmed up, man. Henny moving in, missed opportunity onto Kicksand. Shush with a big flank all the way through T-spawn into middle. Te pup, Cătălin. And they've got Imperial in a box right now. Imperial don't even know it. They don't know just how trapped they are. And it's about to dawn on them as Shush rounds the corner. There's the double teed up. And sure, he only gets out with 1. But he's done a lot of damage. Phelps left up in this one. All alone. 1v2. He's going to have the chance for a plant. But can he take it any further than that? He gets his first kill of the game in this round. And now he's expected to cook up what was a 1v3. Aveți blue gem-ul ăsta la Phelps. Mamă, dă țana asta nade. Little bits of information for Phelps to pick up. He's going to dodge the danger of that nade. A good bit of bomb time ticked away already.
Heroic moving in. Will they anticipate the CT plant? Nerds looks to clear it, and on Ce that faci, băi, shot, Nerds? he's Faci managed fix it. ce zic eu pe tutorial, verifici bază și după dați defuse. Ați văzut ce au făcut acum? Xan ăsta a verificat Ninja, ăla altul a verificat bază și după care dădeau pic și țineau ori palat, ori pantă și aia era. Atâta mai avea ce unde să fie. Ce faci, băi, frate, băi, aplici fix ce am zis eu în tutorialul ăla de cum să joci mai bine counter. Păcat că lumea nu s-a uitat la videoclip. Are, Doamne, fix ce am zis eu, incredibil. As I said earlier, we've had glimmers, we've had sights of success for Imperial, but nothing they can reproduce on this T side. And with the exception of Decency popping off, the rounds have not come through for the Brazilians. Heroic looking to make it a 9-3 defensive half. Another mid take coming in. Lots of utility. But Heroic are here to fight for it. Even Imperial are hesitant in this position. And Molly's nice, it buys more time. It means the top mid smoke will expire before the Molotov does. So Imperial walking out into the unknown. Soon to be, there's no AWP here. Au și ca românii, da, dar mai au un meci acum. Un meci de la 10 și un meci de la 11. Un meci de la astea joacă iar românii. Right time it seems with Decency up in Palace. Imperial relying on the young star once again to find more opening kills. Pauzai sense stage-ul sau ești la foc automat? Nu, o să fie pauză. Se joacă Swiss-urile astea acum și după Swiss-urile astea adică avem open stage azi, mâine, poimine, răspre mâine și miercuri, după care joi începe celălalt Swiss, Elimination Stage cu Navi G2 și cu câștigătoarele de aici până duminică și după care am pauză 3 zile. În alea 3 zile o să fie niște clipuri pe care o să le postez. 30 seconds. O să fie niște clipuri pe care o să le postez în... Nikedos plays ahead of it. He's confident. He's here to kill. He's here to take the round away. Quick orb shot flicks back. Got him trapped with a missed shot from Nikedos. They break their way in. It's a final second hurrah for Imperial as they look for 4 on the half. Yes, that's from the spawn. He might have to be the saving grace here for Heroic, but he's locked out. As Decency finds him and kicks out. I mean, we've seen him attempt one of these 1v3s already. Gonna give it another go as he moves in, but he's been hurt by his player. Adames joacă versus Sens. Decency even a la 22 și la 23 Gamer Legion cu SO. And so Kicksan's hope of winning this should be out the window now. One spot on the player at Tetris, but doesn't know about Con, and that will be his undoing. Phelps finishes the job as Imperial managed to salvage a 4-round T-side. It's not awful, to be honest. They get something. It was just a shame they could never get a grip of the half. They could never win back-to-back rounds, break Heroic's economy, put them on pistols. They could never get comfortable. It felt like Nikedos had an AWP every single time, and because Heroic are in control of that entire half, they're always making moves. They're always proactive, they're always flanking. So that was just a really nice half for Heroic. But Imperial, without a doubt, have enough to make this game interesting. Throwing a pistol, we know what ML12 is like, Harry. These BO1s can be cutthroat. So I don't think Heroic should get ahead of themselves moving into their T side. But they do certainly look like they're here to play today. This is a 1-0 game, of course, on the A stream. Looking for teams to sit a BO3 away from that elimination stage, the top 16, where some of the best teams in the world are waiting. And Heroic want to be in that conversation. They feel they deserve to be there. Jaxi, mi-am dat contul fără să vreau pe un The Market sponsorizat. Pot să mai fac ceva, că e deja un rus pe cont și mi-e frică să nu afle mai multe informații despre mine. La cine ești, mâncați, ești gura ta? Kanye West sau ce? La ce informații ești, nebun la cap? Looking at a complex that goal here and now, and I mean it's spearheaded with some great names here for Heroic, right? Nerds sitting up top of the board. Those are the performances you want. Those are the performances you expect from the guy. Rookie of the year for a reason. Alongside him, Nikedos looking good, having one of those games where the shots are hitting, where it's all feeling fine and slotting into place nicely. And Kickson, I think, has been the most interesting part of this roster with I don't want to call him an unproven again. This is a top 4 major player, but at the end of the day, a short history of Kickson, but still very high heights
and getting to prove it again in a different roster, and so far delivering, right? This major will be a huge deciding factor in how we will talk about this player, but already the expectations are so high because of Paris. Yeah, I think the cool thing is everyone in this heroic team kind of has something to prove, right? Nerds gets to prove that it wasn't kind of, you know, this like flash of the pan start, really good out of the gate, but then someone who started to fall down, he gets to keep his name up in the conversations as like a top player in the world. Alongside him, then you've touched on Kicksam, right? Someone who had that run at the major, but I think some people would have looked at it early on, like in isolation, and said, yeah, but you know, it could have been a fluke, right? It could have just been the one-off. Not even just for Apex, they were talking fluke runs in Paris, right? And you know, then outside of that, you have Nikados, who's kind of going on his redemption arc, trying to rebuild himself as a very capable AWPer. And then you look at the two OG heroic players, and I think that their thing that they get to overcome is this idea of, you know, we can become a big stage team, a team that doesn't choke under pressure. Because how cool would that be if this heroic squad go on to make these deep tournament runs and actually look good when you get them on the big stages, and not even just the angle of like, oh, we're not playoff chokers, because in that old heroic team, the expectation in those big games did come from players like Stown and Yappy, and those were the players who, you know, dropped off in comparison to their group stage performances. So the limelight was always on them. I think more for Texas, it's the exact ce ziceam. Mai țineți minte când v-am zis că dacă 9 dăți răspund calm și explic la oameni ce și cum, și odată iau pe cineva la mișto sau ceva, vine doar lungul. De unde atâta hate pe băiat că nu vrea să ia rostul datele, având în vedere că a dat contul ca pe bomboană, poate are carduri băgat acolo sau mai știu eu. Vedeți? Ei, vedeți? Pe care îi zice Mihai, adevărat, e de căcat cum a reacționat, dar na. Adică așa e, frate, așa e, ești nebun, așa e, că eu n-am făcut tutoriale și educație data timp să vă zic să nu mai dați click pe link-uri de-astea fake, ești nebun. Nu mai dați, frate, click-uri de-astea. Nu-i problemă, nu-i problemă, stați liniștiți, ești nebun că fac ruși și bandă pe voi, pe cum? De-aia trebuie comenia pe internet, că voi dați click pe orice credeți că vă dă skin-uri gratuite și bani gratuit pe internet. E ok, frate, stați liniștiți. E bine, ești nebun. A scris și eu la țapă și așa am învățat să nu la țapă. Asta nu înseamnă că nu puteam să previn chestia asta, dar mie nu avea cine să-mi zică pe vremea respectivă cum funcționează lucrurile. Eu degeaba zic chestiile astea aparent. Pe lângă că nu sunt eu responsabil și nu sunt suport tehnic pe internet, că aparent lumea orice problemă are. Salut, am vrut la Fix, salut, am vrut la PayPal, salut, am vrut la Steam, salut, am vrut la... Salut! În afară de probleme, alte lucruri mai aveți? That leaves them just 4 rounds apart between them and Heroic. So this pistol round is very important. If Heroic pick it up, they feel like they're cruising. Like they've already won the game as far as normal că am râs de el, tu n-ai văzut ce a scris, cum omul a zis că, deci n-a zis, bă frate, mi-am pierdut contul, pierd itemele, îmi pare rău, nu știu ce, understandable, a pierdut omul o sumă de bani sau ceva, omul a zis că îi e frică să nu afle rusul mai multe date despre el, ca și cum el e spion, ești nebun intergalactic secret și să nu afle cumva date despre el. Păi dacă e deja pe cont, oricum știe toate datele de pe cont, nu? Nu? Logic, nu? A intrat pe un cont, toate datele care au fost acolo, dar asta nu înseamnă că are acces la card sau la alte chestii, că acolo trebuie o confirmare pe mail. Eu de-aia am făcut mișto de el, de ce a zis ea nu că și-a pierdut omul contul, ești nebun? Cum aș putea să mă bucur eu că și-a pierdut contul? Bă, da, ce minte aveți unii, bă, să mor eu. Le faceți, bă, Imperial. De-aia răs că omul a zis că s-a exprimat ca să nu afle rusul mai multe date despre mine. Ce crede că îi află? Îmi vine peste el acasă? Păi la interesează itemele, la temele baftă, ești nebun. Încearcă probabil să cumpere ceva cu cardul după cont. Dacă poate să ia niște iteme să și le transfere și pe alea și să poate să facă. Which makes that round very difficult for Heroic, and then Phelps going on to find another multi-kill, trying to warm back into this game right now after a very slow start in the server. Felpau, și-a revenit Felpau, chat. Pimp was saying, și-a revenit Felpau. Phelps isn't performing, this is Heroic. Felpau 5 cu 10, he's back. Maybe he can make a recovery on this CT side. Right now he's looking for some stats to pad against Pistols. Can you blame the guy? Deagle waiting top mid though. Când vreți să folosiți un site ăsta, sunt alții YouTuber care fac stream cu Counter, nu doar eu. Intrați, frate, și folosiți unul din site-urile de la YouTuber respectiv din descriere. Că apare nu știți să vă protejați. Voi dacă vedeți că un site e sponsorizat, aveți impresia că e site-ul ăla, dar nu e neapărat, că eu pot să fac un site fake, să-l sponsorizez, să-l pun pe internet și aia e. E apă, gen. N-aș face asta, dacă ai idee, oricine poate face chestia asta, adică Google-ul nu verifică site-ul respectiv dacă, sau nu știe să verifice dacă îl pui acolo la Google Ads sau așa.
E simplu. Te bazezi pe reputația cuiva. Când te duci la un magazin, dacă ți-ai un tovarăș de-al tău, bă, e bun acolo, te duci pe baza faptului că ți-a zis tovarășul ăla, nu? Și că nu te-ar păcăli. Așa și eu, dacă vă zic, bă, puteți folosi site-ul ăsta de descriere sau site-ul altul YouTuber care are partener. Că sunt multe site-uri de-astea pe care poți să vin și, na, fiecare are partener cu unul sau cu altul. Din nou, aceeași chestie, adică... Alright, there's smiles all around on the Imperial side of things. They're feeling content with how this one started. Păi da, normal, a scria sponsorizat, păi de-aia zic că era sponsorizat că scria la Google acolo. Da, eu v-am mai zis, am ce să fac, nu pot să vin după fiecare stream și doar să repet același lucru la nesfârșit, că e plictisitor pentru audiență, nu pot să fac chestia asta. Am mai zis, bă frate, vedeți că după fiecare concurs apar stream-uri de-astea fake pe YouTube, aveți grijă, nu vă dă nimeni skin-uri gratuite, nu mai scanați QR-uri, nu mai alea, aveți grijă pe ce site-uri vă logați. Da, înțelegi, după fiecare de ăsta mi-a furat simple cont, mi-a furat Stevie cont, mi-a furat SLO contul. N-am ce să fac, adică... Și vine băiatul ăla și zice că nu vrea rusul să afle date despre el. Păi cum să nu mă vânească rusul și să le la miște aici? De mult, omul zice că e James Bond în a patra trilogie, încercă el să se ascunde să nu mai afle date despre el. Adică dacă se exprima altfel sau reformula, nu, că de asta încercam să explic, dar... A fost așa un pic prea servită să nu râdem și noi. Ce să ce scrie, Radu, doar ți-am explicat că te-ai exprimat ca și cum ai fi undeva sub acoperire, ai avea o misiune de asta de a salva planeta și ar afla un rus informații despre tine. Asta ai spus tu. Cam așa a sunat. Înțelegi? Atât tot. Aia ai pierdut. Ți-ai pierdut contul, n-ai ce să faci, încearcă să faci tichet, că asta poți, orice problemă ai cu orice site de pe planeta asta, se rezolvă prin suport tehnic, adică ai o problemă la Faceit, apelezi la admin la Faceit, te angajați, plătiți să te ajute, ai o problemă la PayPal, la fel, ai o problemă la Steam, la fel, toți oamenii care lucrează la companiile astea foarte mari sunt angajați și plătiți să te ajute pe tine acolo, asta e jobul lor, este unul din un loc de muncă, n-ai un loc de muncă. We'll find Nerds somehow, some way on that lurkout through the connector, but how much further can they look to take it? Noise made by Phelps, still going to collect the kill. Maybe this one's got legs on it yet. Bomb plant coming in for Heroic. Imperial are far removed. No way, only just beginning his rotate away from ramp. So Imperial are going to be a little slow on this retake. That's not really what you want with SMG still in play. Chiar crezi că asta cum mi-a furat să-l contul, crezi că e o glumă sau ce? Nu, de-aia că sunt foarte multe fake, după fiecare de ăsta, sunt stream-uri de-astea fake și PGL-ul, de exemplu, după ce au făcut rămărâurile, stai un pic să vedem unul ăsta. Will get dealt with. Decency finds him. Shush on this angle though, and Imperial, this one's gotten away from them. Even though they've got a man in the site, they can't win this round. There just isn't time for it. După ce s-au făcut rămărâurile, so Heroic will find success in that ce fac ăștia? Cum funcționează site-urile astea care dau țeapă? Site-urile astea care dau țeapă clonează site-ul mamă, să zic așa, bagă un API de la care îți fură contul, nu știu exact ce se întâmplă, și fac stream-uri, practic iau stream-ul de la PGL și pun un QR pe ecran și spune Dragon-lor gratuit dacă scanezi QR-ul ăsta. Tu scanezi QR-ul ăla, te loghezi pe un site care pare site-ul de la Steam, practic le dai lor datele și ei cu datele alea se loghează și îți fură tot ce e pe cont. Și ei nu-ți dau nimic. Doar că, bă, trebuie să ai și puțină minte, frate, să intri, vezi, uite, vezi un stream, dau un exemplu pe YouTube, da? Intri, îți arată stream-ul de la PGL, da? Uiți tu, bă, frate, bă, dacă e fake sau nu. Vezi, uite, are bifă, e un canal verificat, asta face sau ceva. Dar voi când intrați pe un stream de la, de exemplu, Simple Live, dacă cauți acum, cred că e Simple Live, mă? Oh, mă mir, au scos. Uite-l, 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 ești nebun! Uite-l, uite-l, uite-l pe ăsta fake de la PGL, uite-l. Bă, exact ce vă ziceam acum 4 ore, uite-l, vezi? Ai zice că e site-ul real, da? Uite. Bă, uite, ești nebun, uite, 3 persoane care se uită, uite, 30.000 de abonați, intri pe canal PGL CSGO Major, așa îi cheamă pe ei, ia uite, ia uite, ia uite, uite ce posta băiatul ăsta, ești nebun, e un de la, un chinez de la, ești nebun, uite ce pune, na, 30.000 de abonați fără bifă, PGL Major, uite și tu, cherem un video diferent Achino, canal Hogando, ia vedeți, unde ăsta de s-a apucat de Minecraft, de alea a văzut că nu-i merge și a început cu țep, uite-le, ești nebun, uite-le, exact ce vă ziceam, da, QR-ul QR, da, nu scanați că vă pierdeți contul, da, uite, simple, ia uite-l. Este simplu ăsta, realul vreodată, 60.000 de abonați? Ia uite aici. Ia vezi vrăjeala aici, ia vezi. Boți, nu poți să scrii pe chat aici. Bam, ia vezi. 60.000 de abonați, uite și tu. Ăsta măcar aștept de pe comunitate, ăsta măcar are cont așa, mai pare mai cât de cât. Dar după care intri, frate, frumos, ești de bun și cauți Simple-o, da? Uite, intri frumos la Simple-o, pe canalul, pe Twitch oficial ăsta, și vezi, uite, ia uite-l pe Simple, Sasha, da, verificat, frumos, jucător la Navi, tot ce trebuie, mă rog, acum nu e titular, dar înțelegeți voi ce vreau să zic. Și uite, apare aici Twitch.tv, nu face pe YouTube, nici nu are canal de YouTube. Și dacă dai un pic în jos,
Da, dacă dai un pic în jos și chiar ești interesat un pic, uite. Biggest giveaway still on YouTube. Ia uite. Do something with this. People still getting scammed. I stream only on Twitch. Omul zice aici frumos. Dar ce vrei, ești de bun? Lumea nu vrea să prima. E plictisitor asta. Când vorbesc de asta, e sermea de pe live. Că, ca și cum eu stat de prost încă să-mi iau țeapă. Nu vedeți 6.000 de oameni, nu poate să scrie nimeni, că sunt full epic să dau... Stai să dau stream-ul ăla, să-l scoată. Da, un pic să dau ăla, canalul ăla să-l dau să-l scoată, că e țeapă. Heroic never get comfortable as they break down the defense at B. They're never allowed to get set up. They're never allowed to get that bomb down. Și gândiți-vă că e de 4 ori, nu l-a găsit nimeni, e bun. Asta încerc să vă zic. Ce vreți să fac? Să fac doar de-astea un istorie, ești nebun dacă stau să vă țin moral în continuu, zici că sunt profesor de la școală. Zero dear, it's just feeding Decency, who, by the way, is 22-12. His next best is heading at 10. 3 players not even in double digits on Imperial, yet they sit a round behind Heroic. Adică trebuie să fiți și voi un pic așa, gen, să nu faliți orice cu așa de asta. Mai verificați și voi una alta. Cred că a oprit la mult sau ce se întâmplă? Nu mai găsesc. You can see the confidence that Decency is playing with right now. I mean, even just hanging out on an island there at the top of the stairs. And well, that's what that gets you. Cred că a plecat stream-ul la chat, ăla de la PGL Major, că a plecat direct. Că nu mai apare aici. Mi-a părea, dar cred că l-au dat jos. Nu mai apare nici la istorie, cred că l-au dat jos. Da, cred că l-au dat jos, nu mai merge. Nu mai apare, cred că l-au dat jos. Bă, dar voi puteți să fiți naivi, frate, voi puteți să fiți naivi. Și eu mi-am luat niște țepe de-astea cu niște site-uri în 2013-14, când abia apăruse itemerele și nu știa lumea cum funcționează treaba, da? Voi acum aveți informații și resurse, plus că aveți niște oameni cu reputație în fața voastră. Cum sunt eu, mai sunt și o grămadă de oameni care fac stream cu counter în România. Nu și-a riscat nimeni canalul de YouTube și reputația în atâția ani ca să o promoveze un site țeapă. Folosiți alea, îi ajutați și pe ei, susțineți făcând chestia asta. Într-un mod indirect, dar îi susține și contează foarte mult chestia asta, da? Heroic came into this one as the heavy favorites versus an Imperial that looked impressive to get here. A good run through the RMRs, a stellar run at that. Even a nice win to open up. Mi-a scris că e blocat Ronaldo în Teguci, care avea de 500 de coco și pe 2 ore l-am văzut la concert la Transport. Vezi, și Ronaldo stă șarpe, da. Încă e? Pune-l, stai, nu-l pune nicăieri. That would really legitimize this Imperial squad. Hot hands for Imperial, but the same can be said for Heroic. They came in, dominated the Mongols as well. So right now we are in a predicament for Heroic. Can they stand the test of time? Or will Imperial set themselves up 2-0 in Copenhagen? Helps. Side of the smoke. Body blocking Nerds right now. Don't know if he knows it, but he is right beside the enemy. Oh, no, Nerds, surely. Oh, he gets the kill! And so that's fine. Out of all the ways that could have gone, you'll take it. Do they learn about the danger man up in window? Vinny's taking liberties, and guess what's down at the end of this hallway? Guess what's now creeping into Vinny's view? Look at that little light in the distance. Vinny now has the bomb under his control. It's too good to be true. There's no one here. Under's clear. Vinny's got the world in the palm of his hand. Nu mai l-au dat jos ăla, l-au dat jos, nu mai. Can't know for sure. Although Tessus is in the B site. Alarm bells are ringing. Heroic in for a trade! And it's denied by Vinny. Double kill off the spray. That has thrown the round into disarray now. 3-on-2. And he has the knockout blow. If Nerds was going to go through the hole, Tessus needs his kill right now. But Vinny's so much closer. He is not ready. 20 seconds. Unwinnable position for Nerds. Left lurking. An Imperial off the back of the bottom performer. The captain puts double digits in this game. He will hold their hand into the lead here.
Vinny lights the way as he finds that bomb deep in the apartments. He runs away with a daylight robbery round over Heroic. It's one thing to go, yeah, Imperial. I mean, this was the are best 2000 de oameni team ăsta, acum e altul ăsta, mă, 3-0. oricum. They had the four highest rated players in the roster. You know, they didn't drop more than 5 rounds. But this is a different level of competition, Harry. This is a different stake as well. Not just taking down ends, but now in the lead against Heroic. Gata, mersi frumos. You can't say this is Gata, am trimis mai departe să-l dai jos, să nu-și vrea lumea țeapă. Bă... And that could not have been better for Vinny. They even Mai realized, țineți minte că nu credeați în Imperial? Vinny is the anchor. You have to realize Cât avea Henny? 0 cu 7, Phelps 0 cu 5, 0 cu 7. Ia vedeți meci aici ce se joacă, băi, frate, băi. Last timeout called in. Ia vedeți, băi, frate, băi. But we know Imperial are the overtime merchants. A Heroic buying what they're selling. Bă, simt că ies 3-0-urile alea, bă, și Cloud9 și Eternal Fire. Eu simt că ies mâncați. Again, nuts. Hero buy for the Heroic rifler, but has yet to make any claim to this Regele, ești nebun. He's back. A avut și ghinion la niște rânduri, cum au fost niște situații de-astea în care i-a făcut nărți ăsta felul și odată și prin full flash acolo și cum de-astea, adică... If anything, the name on the kill feed might be enough, right? Just popping out Palace before this B hit, or in fact, he's late lurking. They're throwing everything in. The bomb might come back down under here. It's a fake on the B bomb site right now, unless Nikodos joins Kixon, who's solo in the site. This is really weird. They're still out under. The bomb's up in B. They've lost the control. Nerds has found it. Finally, some impact from Nerds, but he's got to take this further. Can't just be the one and done. Tesses will secure that kill, and so that gives them a serious leg up here in the 3-on-3. They lose Tesses back in the connector, but Nerds is still floating around. The bomb, by the way, up in the apartments. Nikodos walking it in. He's just been spotted. That info's just been given over. And Phelps is not going to give this kill away for free. Nerds has now got a very tricky rotate ahead of him. Does he go through the murder hole? He will now. That's the red carpet rolled out as Vinny dies in rotation. Nerds with another. We've been waiting for him to step up, to show up here, and he's looking to do it. 3 kills deep, hoping for number 4. Phelps is running low on ammo, and the backstab is right here, ready to arrive. Makes it into the site, tap on the bomb. 3 bullets in that M4. 3 shots. Gonna get the reload off. Phelps tapping. Nerds gives it a little jiggle, but he's just getting the info, collecting the info. Nerds, the Heroic. on the T side of Mirage, right Uai, when Heroic needed him to. Trochelar nu se mai face modelul ăsta, Memphis. E un model de la Gunnar, dar nu se mai fabrică. Am prins printre ultimele modele și au alte modele, dar rama asta, fix rama asta nu prea se mai găsește. 10-4 Apex, bine rău, bine rău, bine rău. Important să bat Apex acolo. It was about time. 20 rounds into this map. Ooh, his heart's got to be racing after that one. But the job bă, Imperialul, bă. 8 stacking connector. They read the double orb, but it's not in the positions they expect. Vinny back at B. And he's starting window side, and despite a nade stack, it's back to the A smokes. Imperial fast flank mid. If they see these smokes, nobody can just go for a quick Trustful, bro, vă faceți reclamă cu €2 prin donație, cred că e super site românesc ce ai. Voi și serverele de 5M, ești nebun, sunteți la același nivel. Aveți ăștia de la donațiile astea. One flash, that's all it is. That's going to get them out onto Tetris at least. Now they lob out a bit more util. You've seen a good chunk of this starting to come through. That's now, what, 3 Molotovs out towards A. That's a good deal of info for Imperial to work with. And you see Phelps embarking on that flank. His teammates able to thin the herd right now. Heroic looking to get in, and it's them securing the openers. Decency dead. That's the top performer for Imperial, knocked out of the round early. There's more where that came from. Phelps is on a big flank, and they have no idea. He's taking the long route round. Yeah, they've got to put a lot of faith in this flank from Phelps. 1 kill from the man, but now it's telegraphed. Now it's known about. Tesses locking out that first player in out through the connector, and Phelps is being held. He can't play into this. Imperial have got to make the tough decision to give Heroic this round. They're too entrenched. They're too set up.
And in the 3v4 retake, Imperial don't fancy their odds. It's a micro detail there. Tesses with a jiggle in jungle. If Henny hits that shot, if Tesses goes too far into the fight, dacă l-a omora Henny, da, chiar se termină runda aici de bun. Și strafe a făcut testul ăsta, bă, experiență, bă, one step too far, and that could have been a very different position, but there was too much on the line. The money had to be saved for Imperial, and Heroic finding form deja era right foarte near bun the end înainte of să dea bacul. regulation. Mulți jucători care se remarcă acum înainte să dea bacul, adică poți să fii bun la un joc și să și înveți, să știi, adică nu e chiar... Dar trebuie să sacrifici ceva, adică trebuie să sacrifici un pic prietenii, ieșit în oraș și așa, adică dacă vrei să fii jucător pro, dacă nu, pare târziu de astea pus să devii pro după bac. Mi se pare târziu, mi se pare că deja la bac trebuie să fii bun, adică gândiți-vă că eu mă jucam la echipe top 3, top 4 în România, deja de la 15 ani, adică la 16 ani deja mă jucam stand-in la tag. Vorbind de alte perioade, nu merge chiar așa. Nu, la 16 ani când mă jucam stand-in la tag, adică după bac m-am apucat de CSGO, dar deja aveam competiții la... Mă jucasem la VCG-uri în România, la SVC-uri, la de-astea, adică pe GL și așa, deci aveam niște ani de 2-3 ani de experiență. Deci mi se pare un pic târziu, părerea mea. The map goes dark, losing mid information. Gotta see, probably Tesses go back for that bomb. What a shot for Nerds as the smoke blooms. Now they can boost in. Nerds up to his usual tricks. Remember the vrei să dăm parte, n-ai să bați la mine, deși fizicăm. Adevărat, n-ai să bați la mine. This is where Nerds began this streak for Heroic in the first place. It's on the back of his lurk. Out towards jungle. Bă, în orice de asta, normal și incredibil. That one is free. No way offered up on a silver platter. One kill from Henny's orb. Will that be enough to change the tide here as Decenty secures another? He goes hunting for this player up in Palace. Goes looking for Nikodos. They try to flush out Nerds and Henny will manage the job. Very well recovered from Imperial thus far. Decenty still has more to do, and he might not be up to the task as smoke spam. Decenty turns, head on a swivel, and that's going to send Heroic packing. Nikodos can't win this one in the 1v3, and so Imperial keep the competition going. A tie game at 11 all. The dying lights of this one, and Imperial are looking to leave an impression. Vamos, caralho! Confia em mim, irmão. Quando eu te chamo é só pra coisa boa, caralho. The hype from Henny as well, screaming off of that round win. What a play. Decenty. Bă, bacul are importanță, mă, frate, în angajare, da, are importanță bacul. Are bacul că e așa un pic, nu știu. E prost, e... Na, da, e important să iei bacul, după care poți să faci ce vrei mai departe, să faci ce facultate, de ce domeniu vrei tu să înveți. Dar ce le faceți, boi? This is their one moment, their one chance to call this round off if they want to, right? Smoked out over towards ramp, and they can take the pace right out of it. The initial results were pretty disastrous on that attempt to go fast out A, but they reclaim a kill. They get out in the 3-on-4. And they now got a second chance at running this round back. A man down. N-am luat bacul și fac 3000 de euro de CPA marketing. Bă, bravo, frate, dar nu toată lumea poate să facă chestia asta și acolo oricum nu ți-ar fi folosit cu nimic bacul. Dar ce încerc să vă explic e că bacul vă asigură un backup în cazul în care nu-ți iese CPA marketing, că tu faci 3000 de euro, dar poate mai sunt 1000 de oameni care au încercat să facă și n-au reușit. Bacul ți asigură oricând opțiunea de a te angaja și a face ceva. Un backup. Adică de asta e bună educația, că ți asigură un backup, nu ți se cu ce vrei tu cu primul ăsta, așa, cu a doua, poți să te întorci oricând să-ți iei un 9-to-5 gen un job, ca orice alt om și știi că, na. Ce le faci felpau, băi, ce le faci felpau, băi, felpau. Caralho, vamos, caralho! Not just battling for the lead now they're battling for the game as they take Heroic. Bă, recomand la Corcă trebuie să ziceți grup de prieteni, adică n-ai mai te duci pe alt continent, ar trebui să mai ai care pe ceva pe acolo, știi cum e. That's the possibility right now. This is not the team we expected
They Da, mă, did it Luca, in the bravo, Americas, frate, ok. Armo, Eu but doar îți zic doing că it here in Copenhagen is a eu fac o sumă different foarte thing. mare de bani și nu m-a ajutat Bacu, dar în același timp mi-a oferit o educație suficientă încât să nu înjur educația din România sau să nu mă comport cum te comporți după ce aici. Te-am învățat lucruri care mă ajută în viață și în general, în discuții, să știi. Ai fi surprins, dar na. O să te faci mai mare, o să-ți ieși și o să-ți mai coboară un pic din ego-ul ăla că faci 3.000 de euro pe lună, că o să realizezi că sunt oameni care fac 30.000, 300.000, 3 milioane, 30 de milioane și tot așa și o să dai seama că nu conduci tu planeta la 3.000 de euro și o să vezi că o să ajungi la un punctul meu de vedere în care să înțelegi că te ajută și educația din România și îți creează o bază. Te încadrează într-o societate. Da, mă rog. Înțeleg în ce punct ești. Două AWP-uri, stilul brazilian, Colzera și Fallen. Safe plant. This one's Henny or bust as he waits back in the spawn. He's terrified that someone could have flanked all the way through the jungle, could be coming up behind him, but he's got to look forward. He's got to try to break away back into this round. Foarte bine, băi, frate. Henny making noise in mid. Henny still yet Doamne, to be la mai mult located, să fii but when sănătos, that te bucur first de ei. shot's fired off, they know where both players are. Oh, ce smoke greșit. Smoke out. Nothing being offered to Henny's orb. Spots that man over in sandwich, but he doesn't catch a whiff of that player under the palace, and so Vinny cut down at this one, decided in overtime. Hey, they've been there before. E rămâne, e de pe That sistemul, dar asta nu so înseamnă set că up for Imperial to succeed and Heroic still in this game. They had an 8-4 lead after their CT asta nu înseamnă că nu side. n-am zis că e gen But finally, streak started to get up to date sau așa, dar în together for același timp. Imperial, something they couldn't muster in the first half. And immediately timeouts come through. Of course, you hit overtime, you get an extra timeout. It will get used by Imperial. Take a breather. Eu cu și fără bug vreau să mă duc în armată, s-ar putea să nu pot să intri fără bug în armată. Nu vreau să This is greșesc. surely stressful for Heroic, right? How many rounds relied on Nerds on Lurks, and only one showed up. It was a big round, no doubt about it, but all the others have come up in favor of the Brazilians. Am nicio idee. I mean, that last round there, Imperial. La știu că era la privat de mult timp, cred că e all-in pe gaming, nu cred că e. Dar șansa pe care are Lau, dacă ne raportăm la câteva sute de mii de jucători în România de counter care sunt așa all-time, e poate una la 200-300 de mii șansa pe care o are Lau. Deci cumva, na, înțeleg all-in-ul pe care l-a dat. At the plans for the major, rather. So, Imperial. What's it going to look like now? Teed up with two players in middle. They want to Ar trebui să ia Imperial runda, dar nu prea a fost, la major ăsta nu prea a fost valabil runda asta. Cine a pierdut overtime-ul, a pierdut și prima rundă. Nu prea a fost valabilă, nu știu de ce. A B-player does not need to fight. Nate Molly goes in. This is a guaranteed backstab. And when you kill Nerds again, you know that's it. There's nothing behind him. They can reinforce A. 4 players are out of position, but that's only for the moment. Puteți să fiți de acord sau nu cu mine, dar din punctul meu de vedere 5-8 e cea mai important lucru care mi se pare că ăla-ți dă bazele, mă jur. Mi se pare incredibil că încă suntem în 2024 și nu se bagă gramatică, mâncați și braca. Trebuie să avem gramatică la fiecare, orice material trebuie să existe gramatică. Pare că e elementar să știi să vorbești și să scrii corect. Noi facem gramatică ultima dată în clasa 8 la 14-15 ani, mi se pare incredibil, e inadmisibil. Decency with a bit of a recovery here. Good nade. Deals with that first player, nade just short, but Decency continues to put up numbers. Nearly 30 kills deep in this first round of OT. He somehow cooked up a double to give Imperial a fighting chance here. And there's no way rising to the occasion as well. Nikodos is now going to do this alone. They're on the bomb. Every shot counts. And as he swings out, he'll land the first. But the defuse is held. And so Nikodos, it's just for the glory. The round goes the way of Imperial. I mean, what can he do? He swings wide, he dies. He has to pick his targets one by one and hope that they're not sticking the bomb. But perfect play from the captain, and the cover was there. I have to know how Decency got away with that double kill. That's mad, you know. He's posted up back in jungle. He's dealing with players trying to cross out of the site. He's nading them over at Tetris. And it's that late peek from the ladder room that he's somehow ready for. He's somehow aware of that. Tu faci până la 14, adică dau un exemplu, dacă mergi pe mate info pe o chestie de astea, nu mai faci gramatică din clasa 8 și e rău de tot, adică
uit la mine care de bine de rău m-am acordat atenție, am învățat foarte bine și verbul și pronume și tot ce se putea, dar uneori mă induce în eroare câte o propoziție de asta sau câte un câte o asta că nu mai știu exact cum se folosesc, că n-am mai folosit de 100 de ani. Și zice Apex, ce faci? Dar te rog, mă, pe Overpass-ul, de ce fac jocul ăsta? Imperial shut it down in the post plant. Mă, ce se întâmplă, bă? Am cal. Nice shot from Nikados, keeping his wrists warm, but nothing more. Sunt tero, mă, chat. Au luat pistoale, au luat amberele de pistoale și 10-10. Incredibil, cred că e batam cal, chat, știți. Ata vă zic, cred că e batam cal. Păi au luat ambelele de pistoale și 10-10, e clar că mai bune am cal decât ei. Ai învățat bine la școală? Și zic că n-am învățat rău, dar și am depus un efort extraordinar. Hai că în general am avut, nu știu, 9-50, ceva medie generală de asta. În liceu găsisem, descoperisem Counter-ul. Am luat top 50 în bac, fără meditație. Că nu mi-am permis. Mă rog, nu și-a permis părinții mei la momentul respectiv. Ce le faceți Imperial? Mamă, ia vezi aici, i-au topit, ești nebun. I-au topit, băi, perfect round, ești nebun. Perfect round. And imagine how this makes Heroic feel. They've not gone B in a long while now, and the one time they try to get there, you have such a good setup from Imperial. 3 players strong. You spot that AWP in the market. You spot a player on the catwalk. You've got Vinny in the site. You've barely even played to that side of the map, and the one time you do it in this second round of OT, they're triple stacked there, ready to shut it down. This is, you know, screaming out to Kixan that Vinny's actually in his head right now. He's got a great read of the game, and that's showing through in how Imperial have been, you know, posed across the map to deal with these execs that Heroic are running. The 2 rounds Heroic have showed face in mid early but not committed have been rounds that Imperial have taken mid back. Think about that A flank from Phelps on yes, a round that Imperial lost, but right there as well they see the boost and they go and take middle. Decenty with a big opening kill in this one, but they do make it behind the box. Be warned. Phelps up in ladder, a strong position as well. Deci Apex părere. Ce părere, băi, frate, te mai surprinde ceva la ce... Bă, dar am ce zis, bă, nu știu ce ne așteptam noi, dar parcă păreau așa, mă, niște favorite la major ăsta. Parcă părea că o să avem un pick liniștit. Dar n-ai, mă, nu dai cu majorul, mă, e prea nebunie la major, n-ai nicio șansă. Bă, și... Hai, mă, nu-i posibil. Parcă simțeam așa că... Phelps next. Bate Imperial cu toată lumea, bate Pain. Bă, l-a făcut și la pic de la tripli, incredibil, ce timing-uri, bă. All right, 1 kill to the good, at least out towards the catwalk. But look at this movement. Decency hops out the window, tries to go and shut this down. That might be the kill that gives them a way back in. Another kill from Tesses, and suddenly this B play looks to move through. They know about the player at bench. Nade is out, ready to blow that smoke open. Kixan won't secure it. It's Tesses instead. 3 kills in the round from Tesses. Mamă, 2 la 5, bă. A 2v5 that Heroic are looking to cook up here, and it's all from Tesses. A 4th in the round. Tesses, any more left in the tank? It's just Henny left to deal with now. And that AWP is not his friend here. He's just got to hope they overpeak this, they overplay this, and they're not going to. 2 bullets in the AWP for Henny to try and make a difference. And jiggling and wiggling, and now running him down is Kixan as Heroic pull back a 2v5 to at least get 1 on their ce rundă, bă, și bine jucaseră ăștia, dar a făcut ăla din short overpick, ești nebun. Especially if they lose this game now. What a sick play from Tesses. 2 on 5. Catches the punish as Imperial try and close it a little bit too eager. And Heroic shut it down in the post part as well, not jumping the gun either. That's got to feel good. Showing something at the end of their T side of overtime. Script is flipped. Heroic, so much success in regulation on their defense. I mean, here's the thing, right? Like, a sărit la short, mă, acolo, mă. A sărit la short. It really re-energized Heroic. It brought them back in. Well, Tesses has just done the exact same thing there. Da, Imperial ăsta mă jucat toată overtime, mă, sunt băieții overtime. Au zis, bă, venind de departe din Brazilia, ne jucăm toți bani la calculatoare, nu stăm așa să ne jucăm 2-3 hărți scurte. 11-10 Apex, let's go Apex! 11-10 chat Apex, let's go!
Phelps getting pressured out under, but it's a B hit right now. The attention's getting drawn. Nikodos is in a good position to stop this, but they're not actually inside of the site. Oh, that's awkward. The flash is a problem, but Nikodos, can he solve it? Tess has given room. They don't even check for him. They knew he was over at shore. Tudor Kovac era țimeți frumos de jilă for while. Good kill back from Decenty, who's unperturbed after that feed in the last one, but locked out through the smoke. Henny over here all alone as his teammates fall like flies. He's now going to fly solo, does Henny. That one's free. Hello. Will they give him any more? Out through this smoke, Shush walks it through the market. And so Heroic, they bring us back to a tie game here. They can do it right now, right? We've been enamored by the comeback of Imperial, the potential of this Brazilian 2-0 run, but Heroic now just need to do what looked so easy in that first half of regulation. Clean up the streak on CT side. 2 more rounds, and all of this potential embarrassment could be avoided. 14 apiece. 30 kills on Decenty. But what will it mean? Oh no, it's very aggressive up and at the top of mid. He's just been all over the map. He has been hungry. He's been taking every fight Da, he să bă, ăștia să bată Apex acolo, ești nebun. First on lurks. Can't jump the gun here. It's a good position. This flash won't do much about it. He's still got that under Nu s-a dus rău de tot pe chemul. Ce? Că Heroic poate să se califice și cu 3-1 și cu 3-2. Poate să revină Heroic de la 3-1 sau de la 3-2. Nu e o problemă dacă e bat Imperial. I mean, with window open as well, right? Like, you're not making it easy for yourselves here. If middle's where they're looking to end up, you've got to worry about Cat, you've got to worry about window and Nerds. Aggressive in middle. Never even spotted Vinny dead before he can get that info. That play feels too soon. Phelps wasn't ready to go under. Now he knows, but it's all too late. That nade makes noise. Maybe Nikodos hears it. Maybe it doesn't matter. They're flanking the bomb. 3 players left over here towards A for Imperial. And Nikodos brings it back round on the AWP. He spots this con man and is going to deal with him. Some nice shots from Nikodos to tee Heroic up for match point here. Burning in the molly. He's going to be forced back towards the connector. Holds this line. Flash will wreck him. That's a kill back the other way. But remember this lurk earlier on. Nert started this journey, started embarking on the backstab. This was meant to be the defining play of the round, and it will mop up the kills it had to. Heroic match point locked in. As Nerd's head in his hands. He knows that was a bit of a whiff. Happy it didn't matter. Happy his team were there to help, and a helping hand goes a long way for Heroic. 3 players coming in through CT, close that one out. Yeah, the mid take was a bit of a shame for Imperial. Would have been nice for them to stall it a couple of seconds so Phelps could get ready, but Henny just lobbed that flash so he could rotate quick and bring the bomb back. But there was loads of time, and Phelps couldn't help out and maybe catch Nerds turned around. Either way, goes on to be match point for Heroic in this BO1, as it felt was inevitable after their CT side. Well, it just took a little longer. Can Imperial hang on to this game? Nikodos going for the hero play out under. I like this attempted a pick, but no one's here. It's good info at least. Can Heroic pad out the A site? Can't sit here forever. Nerds is here, right place, right time, looking for the right results. I mean, it was in the regulation T side. This is where Decenty was able to win Imperial rounds, right? It was on these kind of fast exec plays out into the A site. He will be required to do that again if Imperial want to run this back in another OT. Smokes it down. They've got that veil to move into the site and get up behind. Spam on the smoke could go either which way. They'll take CT, Phelps and Vinny, both with a killer piece. Bomb now planted. 12-12. Mamă, incredibil overtime acolo. Haide, băi, Apex, băi. We would love that right now. They know Heroic is surely retaking CT, but the one flash is deep back in Palace. Decenty's playing for the round win. He's playing for the double overtime. With this very passive position, Heroic have to force the fight.
And here's the flash, tries to take that fight to CT, gets the info, there's two players there. Now they know where Tesses is, but they've got to try and mop this up. Decency now, left to fight, through the molly, through the flames. He's burnt to a crisp. Phelps all alone, domed by Nikodos. They get on the bomb, it's going to be close, but Heroic, do they have this? They'll walk it over the line, and milliseconds the difference there, as Heroic secure the dub in OT. What a devastating way to fall there at the final few seconds. A disadvantage retake with Imperial with perfect positions, but great util for Heroic and great, you know, showing from Imperial. Ultimately, they show up at a level we didn't expect today, but they still fall down to 1-1 as Heroic take the Ia vezi pick-em-ul de la mine din ligă, băi, chat. Numai pe plus, ia uite, frumos. Beating Imperial in OT, but I gotta say, hasn't Imperial given us the most fun Locul 139 în liga mea, nu? So far this major? Yeah, that's a fair. A mistake on the reload. But also some real nerve. And another free frag because of it. Crad just walks Frumos, into it. băi, Apex. Yeah, dude, full credit for making a play like that. If he had given back a trade, right? Yep. After getting the advantage and more damage in from Sassanito. Yeah, it's not just smokes that he misses. The boy can shoot, okay? At least he's handsome, you know what I mean? Not the smartest tool in the shed, but he's got some good looks. Wow. They win it off of his frags. That was Shush-esque, we'll call it. T-side running through that smoke. No one behind even to do the lead-in flash because he had an urge. And I think that in Counter-Strike, you do have to trust your instincts sometimes because there isn't going to be someone around to support you. And it is a game of exceptions, I guess is something that I'll say. There is a textbook way to play the game, but there are exceptions all over the place. And the best players identify when the exceptions are the right decision. And I think that's what's impressive, when people can figure them out in real time. That's what's really... Bun, bine în prima rundă de arme. That's what really sort of makes great plays happen. Acum are stick-ul ăsta, 10 cu 14, să mă a salvat în just got into overtime. Probably want to be obedient to your IGL. Don't want to break the structure. Did just get a kill, but instead, hey, I can do a little more. Winning that fight as well to Forrester. That wasn't crosshair placement. That was a nice flick. Hunting down Travis. Hell of a time. In a 0-1 best of one in OT to go chasing through a monster smoke. Wild. Gotta give credit where it's due. That takes the right kind of crazy. Yeah. He'll never be reloading in front of that smoke again. That's for sure. Oh man, again. I mean, we're going to be saying this for the rest of the day, but every game we cast, there's going to be an 0-2 team coming out of it. Yep. That's just the most brutal way to start the major. God damn. Every team starting the event this morning had the dreams of being 2-0. Dar știi ce nu înțeleg? Some of these underdogs ce meci avem acum? Deci pe streamul lui Heroic cu Imperial pe streamul A o să joace Cloud9 cu Legacy. Iar după ce se termină aici, încep ENS cu Koi. The wall bang. Keep giving Nox some runway. He will start to take off. I'm not going to mince my words. That's the best, most important player from AmCal out of the round. Undeniably. Deci după ce se termină aici, ne uităm la Cloud9 cu Legacy. A început și Barça, hai că dăm acolo la meci. Constantly problematic for Apex on their A-site approach. 2 kills guaranteed, it seemed, every round. Bă, dar engleza am învățat și rău, frate, dacă vrea cineva să le ia pe IC ăsta, învață super repede engleza, cei că ăștia care sunt tineri și așa, învață repede. N-ați spus că și Donk ăsta imediat vorbește engleză, că ăștia mici au crescut cu engleză, e altceva, nu e chiar așa. Nu și ea vechi au rămas pe rusă, dar ăștia mai tineri se adaptează, învață. Am învățat BT, ești nebun, adică. Oh, that's sense. It's all in the name, baby. Not gonna let him get away. Crad punished. Nickelback, same spot. Does it become predictable? Sense honing in on him. There's also the threat of support from Dumpster or maybe even Bank. Bomb kind of cautious to come and join him. This is a ruse. It's a honeypot.
come over towards the A site. It doesn't really matter. Sense, make as much noise as you possibly can. CTs, they have your attention. Take anybody with you. Oh, this is just icing on the cake. Sense getting that smoke spam frag into the additional kill to Nickelback. Uite-l pe ăsta până s-a întors, să-i ține să nu scape, ești nebun. N-au că stai pe lung aici doar să ne lase să scape acum, că îl dai asigurat. Se bagă peste ea acum, să-i vâneze, uite-l. Hai mă, Nuke. Nu. These saves make a world of difference, so MCall praying they can hang on to these weapons. The bane of their existence, and yet somehow at the same time, their favorite map. Cue up a potential heartbreak again. Forrester hanging on, he's gonna get squeezed, and down he goes. Clean sweep of the CTs. Importante exiturile astea rău de tot pentru Apex. Hai mă că-i bat Apex, mă, chat, sunt bine rău. Au 2-0 în overtime, ăștia n-au așa mulți bani, dacă le iau 3 de pe tărul, una pe cantă, pe călești ei. So you're just watching the major for the first time. They're looking for a CSGO finish of 16 rounds to close it out. Nice reaction, right? Making sure there's no chance of the CTs coming back into the round. Clearing everybody out of this one, and we're about to see what state their buys in as we jump back into the server. God damn. Gumption. Uite ce bani au ăștia încă. They've got to make a move. They've got to do something different. They have to make a play. They need a CT round win. It was that Crad MP9 push on the weak buy that showed us they were thinking, my God, what a surge. Getting better by the round, and the aim again is not getting worse. Mamă, ce i-a făcut aici, i-a tras în tastatură așa. His impact simply surging as this game goes on. Don't judge him on his util. Just watch those first headshots. Killer instinct. And as he's playing with the nades, the boost comes over top. Desperate times call for desperate measures, and Amcal faced Păi da, era bun IC ăla la fantasy de aia. Și foarte scump. And you jump. That's the one. Into the scope of Knock, he rocks you. That is 2 rounds in overtime, back to back, with nothing out of Icy. When they need him most, he falls empty-handed. And finally, Nickelback with a slightly different look on that A site. Down at B, they'll lose one. Stiko dead. Sense response. Nickelback pressing in, trying to hang on for dear life to this 2v2. They've lost the long control, and Sense is wrapping in. Loses the fight. Nickelback. A great multi-kill in a much-needed moment. Nox Tech9 is swinging for the fences, and we've seen him win a clutch, but this one's not for him. It is Amcal with a lifeline. Okay, they needed that, man. They needed 1 round at least here on CT as we round out the first half of overtime. And at least mersi pentru Michael, dacă s-a întâmplat plăcere, băi frate, dacă vrei să lași un like, să faci noi 4500 de like-uri. But this round could have been won 3 times over by Apex. Sense's trade was the easiest one. Great shot from Nickelback. Had to be right on the head, right on that second. Yeah, absolutely. Obviously, Icy, who's been just thriving this entire map, is getting stuffed in overtime, starting to get mad about it. Oh yeah, yeah, because he just has no power when he's dead. Can't stop or control the outcomes anymore. Contributing round after round until it matters most. Sidelined, and yet still Amcal come through. So, what have Apex learned from CT side? Well, watch out for short boosts. Păi C9 și Eternal? Cam majoritatea avem C9 și Eternal sau C9 și Heroic la 3-0, deci... Dar ce n-a fost 3-0 acum, mă, frate, stai și liniștiți. Bat, câștigă Blitz la nu? Văd că e 10... Mamă, hai că... Nu știu ce zic. E 10-8. Knock, does he have the support to get his information and his shots off quickly? He's moved into fighting Icy in the past. They are staged up on long with an avem finala, crezi că bați record anul trecut de 21.000 de oameni, da. Yes, it's been awkward. Nu se uitau la atât de mulți oameni la faza asta. Adică am fost câți, vreo 4.000 la meciul lui Gamer Legion, mi se pare. Nu s-au uitat atâția la Gamer Legion la prima fază. Dar vom trăi și vom vedea. It's just too quiet here though. Smoke fading. Puts one up before it goes. Amcal. One through. Jacob hits the dink, but there's another one. Oh, he slides through wonderfully.
Knock killing Travis at the same time as Jacob becomes one of them. Taking the smoke that he lined up right there. Here's the response. Forrester, a singular kill. Icy waiting for his peak. This entire round will finally be given the chance. He's finally alive in a round of OT, but he's being thwarted by utility. 14 seconds, 3 CTs, and one of them breathing down his back. He's got to move it out. And that missed shot could cost him. Mamă, cum era să le tragă la amândoi acum? Great answer from Apex early. Yo, that play from Jacob. You saw the lineup, right? On the smoke. He created a gap for him to stand in so that he could punish anybody running through. And yes, they did come through his smoke. Right into his gap, right by him because they weren't aware of that lineup. It's beautiful from Jacob. It's another 2K on the site hold. And it's not the first half, but it looks like it. It's exactly what he was doing before. That one, there was no fight back against. You just got out-positioned, straight up. Haide să vedem și noi coiul cu ENS. And now AMCAL, last chance. All the maps of Overpass, AMCAL, how many times have you faced that smoke cap? Oh, and then Satsanito using what was used against him to his own advantage, but Icy is hot on the approach. And they go back at it. Oh, he's got himself a second. 2 boosts, 2 kills, and 3 frags from pushing AMCAL to the 0-2 group. That is a taste of your own medicine if I've ever seen it. All the short boosts coming back in their direction. No hesitation from boost to boost, back to back, in with the impact. And Satsanito's turnaround within this map is something to respect. Chasing sense to the top of that scoreboard. We've got 2 dedicated over towards the monster. Forrester on the solo approach. AMCAL spread thin. Too thin. As Apex seem to be piercing the veil. 4 la 2, mă. Haide, mă, că e AMCAL simply cannot find success on this map. Given a chance again. Oh, Knock shuts it down. There they go. Apex denying the loss. Derbies, man, derbies, chat. O să ne uităm un pic la Cloud9 cu Legacy, chat, că începe acum la și 20 și ENS cu Koi o să înceapă la și jumate, deci o să ne uităm și aici. Stai să vă zic hărțile, vreți să vă zic hărțile la hai să vedem un pic la ENS cu Koi ce se întâmplă, că cam aici de ăsta cu hărți. Ce hartă credeți că se joacă la ENS cu Koi, chat? Ce hartă credeți că se joacă la ENS cu Koi? Nuke? Nuke, bă, mâncați. Oamenii joacă doar Nuke, ești nebun. Oamenii joacă doar Nuke. Da, au Koi 69%. Uite, au bătut multe echipe la pe Nuke. I-au bătut și pe Heroic pe Nuke. Dar au bătut SO ăștia rău acum. Dar suvenirea alea poți să le alegi după ce termină majorul, după ce termină majorul, Bogdan, nu trebuie să le alegi acum neapărat, să știi. E ok. Lol, ăsta a primit sticker cu Nine Panda, să? Follow me for more Photoshop tips and tricks, vrăjeală. Stadodo 4 SP kills. Asta a fost criticul lui Stadodo. One round to inject some hope into Movistar Koi. And the perfect time for the AWPer to find some impact. That is huge. I think he saw one towards Yard, then spammed away for that first kill onto Muterus through the cusp of the smoke. Yeah, this was it. So he was fading away. He wasn't even fighting Muterus, who was the close player. The gap that Story pipped, if he was able to pick up the second, they would have definitely scurried down towards that lower side. Oh, that shot was clean. And confidence from Stadodo. The fact that he was willing to stand and... Da, bro, fiecare meci e diferit. În funcție de harta pe care s-a jucat meciul, primești anumite skin-uri, pentru că fiecare hartă are anumită colecție. Hai să vedem aici că avem niște rezultate, nu? Deci Eternal Fire au bătut, Heroic au bătut, pardon, Apex au bătut, Ecstatic au bătut. Deci dacă Furia bate și bate Gamer Legion și C9 și Koi, ar fi C9 cu Gamer Legion, Eternal Fire cu Heroic.
So cu Furia la 1-1, Pain cu Koi la 1-1, Legacy cu Apex la 1-1, Ecstasy cu Imperial la 1-1 și la 2-0 de ar fi Ens și Mongols. Și Link Vision cu Amcal. Bă, ce are mă ăsta, mă, de tot? Uite chat, rezultatele de la cu care s-ar putea califica românii. Și să ne iasă și pichemurile bine, nu? Să ne iasă și pichemurile bine. Așa ar fi bine. Și aici am avea 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 picuri am avea. Asta e că la 1-2 poate să bată și Ens. Și am avea mai multe picuri. Ar fi bine așa, uite așa. Uite așa, am avea. Ar fi bine rău, asta ar fi rezultatele ideale. Și am avea 1, 2, 3 picuri din prima, stăm pe spate. După care la 2-1 bat gamer, se duc mai departe și Koi. Și deja suntem 5 picuri pe spate. Și mai luăm 30 de aici, luăm 8 picuri. Da, o să vedem, nu o să fie așa, măcar 5 să luăm. Acțiate Clot, adevărat acțiate lui Blitz? Și băi, Dinamo e Clot, regele Blitz 1.30. A, nu a făcut 1.30 pe lan. A făcut 1.54 cu aici o șcap, dar a șcat bine pe ultima hartă, sau? 19 cu 5 pe ultima hartă. Regele Blitz, mă, ce ai, MVP-ul anului. Uite, Blitz are 1.30. Cred că o să iasă MVP la anul ăsta, chat, Blitz. Cred că o să iasă MVP la anul ăsta, to be honest. Că... Cred că are rating bun și pe ultima hartă. Că uite, a avut 19 cu 15, a avut cel mai mult ADR și, mă rog, poate editor ăsta, dar... Nu cred că poate să-l întreacă editor, nu poate să-l întreacă editor, nu, 100% Blitz e MVP. Ia. A, nu s-a putut. Pe ce hărți? Bă, frate, deci fiți atenți, ca să nu mă mai întrebați chestia asta, vă mai explic o dată, CSGO Stash, aveți aici colecțiile, vă apare aici Copenhagen Souvenir și vă alegeți voi de la fiecare hartă ce considerați voi că vă ajută pe voi, da? Dacă nu, o să vedeți după meci de ce încă nu m-am hotărât ce să iau, dar puteți să vă uitați, vă faceți analiza voastră și vedeți ce luați, bine? Iar pentru cei care întreabă de suveniruri, suvenirurile odată ce ai câștigat token acolo în joc, hai să intru în counter să vă arăt cum să vă luați. Dacă nu am coin-ul și fac predicțiile bine la opening și cumpăr coin-ul, mi se pune progresul, nu. Deci să cumperi coin-ul înainte să se blocheze, să se dea loc, cum ar veni. Dacă faci asta după e nasol. Navi când joacă, Navi începând de joi joacă. Uite, dacă vrei să-ți iei, ai token, da, uite, eu am 3 token aici, da, 3 souvenir, claims left. Dai click pe un match de ăsta, uite, de exemplu, Cloud9 cu Ecstatic au jucat pe aici și dai claim souvenir, știi souvenir de aici, de la fiecare match, dai click pe el și ai claim souvenir. Dacă vrei să faci asta, bine? Uite, îți arată aici echipele, cum, care, vezi, au bătut Cloud9, bam, care, cum se duc mai departe. Foarte ușor să urmărești în joc aici, foarte, foarte ușor. Și vezi care a bătut, care, cum se duc, ca să vedeți care, cum joacă, ca să nu mai stați să folosiți site-ul. Noi folosim site-ul ăla ca să vedem predicturi în funcție de care bate, cine cu cine o să joace, da? Și uite, bam, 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 bam. A început meciul lui C9, bine, băi, frate, băi. Back at the bomb site, Barton ducked down low, and Boomic is not given that kill right now. He can't. Legacy, în Regi. Loose, 1v3. Nu, eu aștept să iau suvenirurile pentru că o să vreau să iau de la hărți care sunt mai acolo, mai la sferturi, semifinale, finale, adică dacă la finală sunt hărți care au colecții bune, o să iau de acolo, na, că poate pică din finală și... De ce nu te bagi e-sports, adică? That's crazy. That final shot out of Barton, a thing of beauty. I mean, the first three were pretty good as well. De ce nu le iei acum suvenirurile? Pentru că n-are sens să le iau acum. Poți să păi suvenirurile, poți să le iei luni bune după major, înțelegeți? Adică nu trebuie să le luați acum, nici măcar nu s-au jucat meciurile cele mai importante. Sunt primele meciuri de la opening stage. Mai ai și elimination stage, ai meciuri cu Face, cu Navi, cu Dale, adică de ce n-aș lua suveniruri din meciurile lui Navi? Că dacă tot deschid niște suveniruri, să am șansa să-mi pice un skin suvenir cu stickerul gold al lui Ime. De ce să iau de la Cloud9 cu Legacy, de exemplu?
De-aia nu le iau acum. Vreau să joace și Navi, să joace și celelalte meciuri, să... Na. Dacă pierd Cloud9 aici, nebunesc. Calmați-vă că puteți să luați, repet, 2-3 luni după Major, 4 luni, 5 luni, puteți să luați mult timp suvenirurile, deci nu vă agitați acum. Majorul se termină pe 31 martie, puteți să mai luați luni de zile după. Uitați-vă la Major și vedeți după ce suveniruri vă luați. Doar 3 suveniruri? Nu, primești câte un token la fiecare. Poți să ai, dacă ți-ai luat pasul mare, poți să ai 6 suveniruri. Sau... da, să faci Diamond, dar cel mai probabil că o să avem 5 majoritatea, că o să facem probabil Gold. Și dacă vrei, poți să mai ai token și să-ți iei câte suveniruri vrei. Le faci cu o zi. Gold, Sarah. With a G. There is this, this kind of prevalent theory that if you are around Fallen long enough, everyone just looks to become him. They just, everyone gets the IGL itch all of a sudden. Yeah, I can see that. We had that with Vinny earlier on. coldzera, Taco. Hell, Art even in his own team. No, I'm OP. Nice start for Legacy. It's T-side Overpass. I'll give that to Cloud9. Don't want to give them too many things here, though, Harry. A team that have been under some of the most criticism in Counter-Strike right now for the way this super team have formed their roles. But the one thing that we do like is Boomish is leading. It has been exciting. The flash just avoided, but the spray is ugly. At least recovered for a kill. The AK is cycled out of there, though. O să pierzi un token, practic. Pentru că nu mai cum să faci tokenul la prima fază. Să pierzi un token, adică 2,5 euro. Era bună la Iran. Acum n-a faci la următoare. Mi-a dat o cutie de la prețurile aproape 46 de euro. Da, o să mai crească cutia aia. Nu foarte mult, dar o să mai crească, pentru că e foarte rară. E o cutie foarte, foarte rară. Dar o să mai crească. Ca și predicțiile, mare parte da, dar e foarte devreme încă să vorbim despre. Până acum n-am pierdut nimic, sunt în cărți cu toate, dar mai puțin ecstatic pe care am avut la 0-3 și... Dar e abia prima zi, adică nu poți să-ți dai seama. Mâine, dacă avem noroc, ar putea să ne iasă 2 la 3-0 și 1 la 0-3 și ar fi deja 3 picuri din 5, ceea ce am stat pe spate. Dacă ne iese Eternal Fire și Cloud9 la 3-0, am stat pe spate, dar vom vedea. Hobbit just runs him down. They lost the bomb earlier in the round. Forget it, they are running their way into A. Yeah, coldzera hears those footsteps running away, but with the MP9, he's got to do wonders over here in middle. It's not helpful, but Cold still moves in. Cloud9 take the space. They've got all this control inside of the site now. Fast trap over towards long. coldzera is here pretty damn quickly. Dacă nu faci 5 picuri la open stage, mai poți să faci cu un diamond, nu. Coinul Diamond se upgradează în felul următor. Dacă ai nimerit... Wow. Dacă nimerești 5 picuri la open stage, se face coinul din bronze silver. Mai nimerești după la elimination stage încă 5 se face gold și după care dacă nimerești la playoff se face diamond. Gold poți să faci și dacă ai ratat o etapă, adică poți să faci silver cu elimination stage și după care dacă nimerești, mi se pare 2 sferturi, cred, și o semifinală, poți să faci tot gold. Adică dacă ai început mai târziu și ai nimerit elimination stage 2 sferturi și o semifinală, poți să faci gold. Țin minte că eu anul trecut am făcut la, că se numeau altfel fazele anul trecut, am făcut la challenge stage, mi-a ieșit pick-em-ul, la legend stage nu mi-a ieșit nimic și am făcut după gold pentru că am nimerit 2 sferturi și o semifinală, pentru că a fost super predictable, adică... I have really enjoyed watching Hobbit as of late. He's playing with a big degree of confidence, it feels like. I mean, considering he's not the default name you look to in this roster that was meant to be the start. He was the next to get cut. That's what the layman was saying, right? Gone with Hobbit, get in an AWP player. His major win was the longest to go. Axels is still yet to be founded, a player we're waiting to return to form. If it could be here in Copenhagen, that could spell a great sign for Cloud9, who are trying to do a very difficult thing in performing consistently at Tier 1 without a star AWP player. We haven't seen that
since Liquid and Nitro, I don't think. Even then, he had his flashes. Da, nu știu ce are Hobbit concursul ăsta, joacă mondial, mă jur. Îmi pare rău de tot că nu l-am pus la fantasy. Overpass. Wow. coldzera, show us why. Rotating down B, Cloud9 coming in. Eu am ratat și Challenger și Legend greșit și am făcut gol mai din playoff. Bun. Oh, Dumau. That's a bomb. That one is free. They never knew about him. And him and Barton continue to find success. Electronic going to try and restore a bit of order here, but smoke in his way. And if he walks this, he's a dead man. Dumau gets that one for free. That was a fake as well. They were going to go up con with 20 seconds. I mean, there was time if Axel made it through short, but that's very optimistic considering they were out monster. They didn't have short control, and they had con control. So they're like, yeah, Axel, just bring the bomb through connector. Like that's not a dry run strat. That's a mid round. Ce ți apare meciul eroic cu Imperial? Dă-și refresh acolo, că poate nu s-a pus meciul, că abia s-a terminat. He's nearly lost his main gun again, but he was able to find it right near the Someone end. unbind G. Yeah. Just use the E key. It works, right? Oh, don't get me started. Glaive a jucat 625 de Big Events map. Și restul de echipă a jucat 361, wow. Și bine, cred că Disha ala are multe, că restul... Cred că din 360, cred că vreo 200 are Disha ala, sincer. Sau 100 și ceva are Disha, deci ai restul au 200 împreună. Da, a câștigat Blitzanu și cred că e și MVP concurs turneul ăla. Really good, ești bun. Smoke blowing open as Lato looks for a fight here. He was kind of the guy to keep an eye on alongside coldzera in that matchup earlier on versus Furia. Da, a avut cel mai bun rating la concurs. A avut 1.28 Blitz. Următorul e Neofrag cu 1.22. După care Levi 1.20, Ditor 1.18. Deci e clar MVP Blitz. Perfecto is holding with a scout. He sees him, he's out. Martin pushes off the back of that play, and Cloud9, last thing they're ready for, they're waiting for heads over the wall. Mamă, ce pedepsesc brazilienii ăștia, incredibil. They remove that. Dacă comparăm cu un impact de bestimă și păstrează de impact, da, până îl scoți tu și păstrează. Dacă vrei să o scoți, dacă nu. Deci unele echipe au fost calificate direct în Elimination Stage, că aveau Valve ranking bun. Gonna get past the coldzera AWP, which is easier said than done. The jumping double from Cold. coldzera sniperul, măi. How does he do it? coldzera, there's the first. That AWP just goes through the motions, will give a little more control up as his teammates move in. Ce le faceți, băi, Imperial, băi, la Cloud9, băi! They don't even make a dent here. That one kill to Lato is all they've got to go off of. Legacy, echipa de la 0-3 a tuturor. I didn't see for sure, but it felt like Legacy blocked that smoke at stairs. Otherwise, Doamne, că mă arunc în fântână de Overpass dacă pierde Cloud9. Out in front of Dumpster. Dumau's just able to stand here and just spray. His teammate was at truck, so maybe it was blocked. If not, Cloud9 back to boot camp because that's another round on the A site. Legacy, pardon, Imperial, scuze. Ne-am uitat prea mult la Imperial, au jucat prea 7 overtime-uri pe stream. Scuze. And it's hard on a map like this. You don't want to sound the alarms too early because it's Overpass T-side and there's always going to be some teething or teething issues rather. But it's a great start for Legacy. You can't deny that. They're playing with bravado. They're making plays. coldzera's 8-1. Gata, mă anunțați când începe coiul. Ba da, mă anunțați când începe coiul, bine? Momentan văd că nu sunt pe server toți. Când începe coi, mă anunțați și ne mutăm acolo și punem scorul, bine? Că mai bine nu ne uităm la meciul ăsta, credeți-mă, decât să ne uităm să ne facem nervi. Mai bine, Rod, mai bine. Sure. High highs, low lows. Yeah, I mean, you know, this was one of the maps they were able to win over Vitality. Back at the RMR, but then, you know, they've had fall downs to teams that like a bit of Overpass squads, like Saw, for example. Ok, hai că ne mutăm acolo, chat. So we get Koi swinging out of the gate. Hello? Come on, you Koi! Ents try to charge straight into the A site. Haide spam-ul cu Koi pe chat. With no response. Full spam cu Koi pe chat, toată lumea, haide. The bomb is not downstairs, so not much more can be done here. Maybe Ents aren't shit. That was a great round. That was a great round. Some insane shots here being hit by Koi, who like the, in the Iberian Peninsula matchup, are a team who play
Nuke, right? But of course, as we know from Saw, literally. Hai cu spamul cu coiul, chat. Hai să susținem coiul nostru, cel de toate zilele. Hai, băieți. With the teams that they played against, so they really are overshadowed by Saw in their region, as I think, Saw are Saw have the aura of eternal fire at this major. Sure. Whereas Koi, they actually didn't have a very hard RMR run. They are looking to prove their value here. If they get through this stage, that says way more than what we saw from them to qualify to this point. Este echipa pe care a spus-o la 3-0-1, nu? Put them on the same level as Saw. That's fair. I love that Nuke is becoming one of the maps where we see Zeus Am pus scorul la legăsie, 5-1, frate. You can play it next to the box towards ramp. Rops loves that spot. We get a Zeus and Hut this pistol. Zeus met his real folks. Cea, după meciul ăsta joacă Gamer Legion, doar că Gamer Legion o să înceapă după meciul celor de la Cloud9. Deci o să fie pe stream-ul cu Cloud9. Deci teoretic se termină Cloud9, după care se termină aici și ne mutăm direct la Gamer Legion. O să avem așa, fără pauză, bam, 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 în continuu. Cu 4500 de like-uri, băi. 5000, bă, ce tai, mă, să forțăm 5000 de like-uri pentru prima zi de stream, ești bun. Hai să setăm și noi standardele sus. A fost multă lumea azi pe stream, dar n-au mai dat like, băieții. Easy hold versus the Glocks. And a great start. Uite-l pe Delonge, canapea. That's a completely meaningless stat, but they have beat 9 on this map. Hai, chat, hai să setăm și noi un standard. Bă, măcar fiți atenți, facem acum 4600, dacă vreți, adică 140 de persoane. Sigur s-au mai schimbat oamenii pe live, sunt alții care au intrat față de acum 9 ore, că uite, avem 9 ore de live acum pe internet. Acum 9 ore erau alți oameni, putem să facem 4600 și mai păcălim noi la Gamer Legion încă 400 sau așa și aia e. Adevărat. And Glaive was born in June. Was he? I don't know. Oh, okay. Come on, you koi. What's happened here? Diha outer hit. But somebody trying to cross over to red just gets sidelined. David G from the anti-eco farm to a quick death. Still 2 MP9s up in Movistar Koi's hands. Let's see it. Oh my god. Nice replay. Mopaz. There's the return. Little pressure from the nades off the wall, unannounced on the squeaky walk-ups. Wow. Pretty ballsy. They're getting the work now. But then the vent player comes swinging out. He's got 11 bullets still in that MP9. He's got no teammates and 3 enemies ahead of him. A swap out as bomb goes down. Nice attempt on the wall bang, but it feels like the box player and Kylar is the insurance policy here. He's going to reload soon if he doesn't keep pushing out. And he's going to die. Oh, hold on. Oh, for half a second. Good opening from Diha outside, but just rocking it out squeaky and Hut with no announcement. We got like the Home Alone POV from inside the vent. Right? He was just like watching all the madness go down upstairs, like, oh man, this is getting harder and harder to come out of the vent to help you guys. Guys, please stay alive. Into, okay, jumping out, MP9 frag, but ăsta care se de Scrony, da, cred că Scronicul Anders comentează aici. Good effort. A luat Hobbit 1 la 3, regele. Hobbit regele, nu? Adrian cu 30 de luni, să rămână pe obraz, tată, tăpup. It does allow the rebuy with ease, right? Yeah, SMG's all over the place last round. Now let's see if Ents can come through with the second. Pressure onto Vent. Another upper pop. Hut player gets just the one. And Diha finding another kill through smoke. Not at the start of the round, but still very important. Shutting down any main pressure and just dispatching of Koi from heaven. Have you ever thought about the fact that Glaive and Ce coluri dai Glaive, mâncați-și. I'm gonna let that sink in. Nu, la tine era salutul standard, salutam, da like. Erau vremuri, băi. Oh. And also destroyed Poland. Do you remember the time in 2017 when Astralis won their very first Erau vremuri când făceam 4000 de like-uri în 2-3 ore, acum nu facem nici în 9 ore și 2 minute. Not everybody knows that. Yeah, and that was the first major for Astralis. Dar n-am ce să faci, asta este, ești nebun, nu vor băieții, dacă nu vor, ce să faci? Nu vor. Second major in CSGO. After having one of the greatest majors ever, by the way, in Katowice 2014 with the Golden 5 lineup, like, of course, beautiful start. But after that second major loss, they didn't survive it. Glaive destroyed Poland, only to graciously cast out a line to the country once again when he himself needed a team. Yes, that needed him, and managed to create a bridge between Denmark and all the way to Poland. Are Zeus, Adam.
a dat AWP, e o rundă bonus asta. Joacă așa la ce-o fi. Poate păcălesc ăștia cu armele ceva, un flash, o alea, un nade. Hai să vedem. That's the other thing. They seem like great friends. Yep. And you know what? He's not making them Danish. They're making them Polish. Damn right they are. That's the best part of all. Listen, I'm no psychologist, but I'll tell you about the chemistry I've seen around this hotel today. Yeah. Crezi că o să fim 15 la finală? Nu vreau să-mi fac iluzii de-astea. Bă, frate, he's out here hanging out with the boys as if suntem he mulți oameni pe live, himself. mereu, și apreciez chestia asta, da? Hai să vedem ce o să fie. Ne uităm meci cu meci, fiecare când poate, cum poate, când are chef, când n-are chef, când mi se pare interesant, când mi se pare interesant. O luăm așa step by step, bine? Like it was just his individual level is actually a big problem too. You know, like his actual. Avem 3 români la Major, unul joacă acum, Adames aici, l-avem și pe Vol la Game League, joacă după. Eu zic că avem suficiente motive pentru care să fim bucuroși pentru Major ăsta, primul Major de la CS2. You know, think about the ents that Glaive thought he was signing up for at the end of 2023. Yeah, I've got a story about that too. All of a sudden, whoa, okay. You get the 9 core. And he's made a hell of a run with it. Now, here there are 2 weapons we needed to be worried about. Neither of them have gotten a chance to fight yet. They just get contact versus the 3 pistols instead. So, nicely played by ents, just working their way back and forth. Armele nu prea au găsit. Diha and Stododo are lucky they'll get a chance to save, but și plus că în două zile începe și Mihai să joacă aici, nebun. În 2 zile începe și Mihai să joacă. Mă rog, 3 zile, 2 zile în câteva ore, dacă stăm așa să ne gândim că o să fie luni. As if Diha's on the other team. I think I blacked out for a second. Oh. Yeah. Maybe we should get deci all good. E finala azi? Asta e finala, Eddie. Where are you right now? Poland? Denmark. Yeah. Damn it, it was one of the 2 because ents. Dodging the threat of the 2 weapons and letting them keep it. That is ents with an early 3rd T round. Now in the second half of our shift tonight, Mohan, we get into the games where, you know, Apex losing, maybe not totally unexpected, ents falling, and then we'll have Furia later. Now we're getting into the territory where we could just get some pretty lopsided results in these next best of ones. The other conspiratorial storyline that we haven't talked about is this Hades' crazy master plan to get back on ents? Yes, of course. Cloud9. Hold on. Another upper hit. Mopaw's looking for that smoke play. Oh my god, the pause! Kylar doesn't miss those, but Stododo burns Goofy out. So they've kept it 3v3. They got that util pressure back and forth. Wow. Heaven guys can't come out just yet, but it's Diha on his own. No plant coming in. They're delaying right now, and the smokes are coming out. Look at that smoke. Oh my god, he's gonna break the glass open. Okay, Look at that it was smoke. so cool for a second. Such a cool idea. Ce smoke a fost ăsta, mă? Now they're just going to try to flash through, but again, before bomb plant, Diha now punching in digits. They're going to hold that smoke with the flash, and it couldn't have gone worse. No kill in the attempt. A dat gol Barça? That was, man, why did that go? Why did you just hit the smoke? I don't know, man, that looked pretty sick. You did the scary part of like walking in with your USB to break a window open. And the cool thing too is he threw the smoke and then shot the glass. I know. Shooting glass to throw a smoke, we've seen that for years. This was like an and 1, but the ball didn't go in the net. Damn. Marfă golul. I was so ready to be impressed. And instead, I'm just disappointed. Da, nu trebuie să fici acolo, da. Get swept too, huh? Ents right back to the A play, so already getting some consistency in these upper hits. Ents clearly know what they want. Yeah, it's crazy. And they're taking it. You know, that's like, I bet that Dia has something to do with that. Dinamo pierde, FCSB bate, Barça bate, măcar la bătura aia. Realul, Adames nu era polar, am făcut polar, Adames. Chenies era polar, da. And Diha's not been, I don't think Diha's been like, you know, real focus of this team. Colzera people are underestimating us. They are going to see a great version sort of one of the best players not on a main Polish lineup. Știe Colzera ceva, mă, frate. Was going, making big plays. Nu înțeleg ce smoke, cred că voia să pice undeva la intrare la cabană smoke-ul ăla. The Polish guy. Yeah. The one that was left, right? And that's, again, to me, just testament to the impact Kylar's been able to put forward. Because when this team came together, you'd think, all right, it's got to be Hades, and Goofy's probably going to lose his second spot to Diha. Well, now it's not him or Diha, it's Kylar.
And I mean, I welcome it, right? Like, but there does need to be that on the lineup. 7-3 legacy, there needed to be that. Sure. You know, I mean, it was good, frate, to be fair. 140 de recall zerar. He's still on the team, so we've seen what he can offer. Yeah, they might have a nice arrangement between their Opper and two-star riflers if possible. Speaking of Oppers, Hades and Stododo on opposite sides of the map hitting shots. Diha doing his own thing outer versus a pistol that just slipped back into main to try and support Just. If Ents decide to come through that squeaky smoke again, we got smaller weapons pressed up against them. But it's a pack of Ents players here. Depinde de pistole, chat. Depinde mult de pistole. Acolo. Dacă e să întoarcă Cloud9 sau nu. Mamă, adevărat și Hobbitul 1 la 3. But this AK is going to press right into him. Oh my god. He didn't go. He didn't go and didn't see anything. The shadow. Kyler. Whoa. He sees it. He blindsides one. Oh. Hades doesn't give him the freebie. Trade shot. He should have waited, huh? Dacă aștepta DaVinci aici, l-au mai mulți după el. Flank. Wow. Caught by Glaive, who's not going to fall to those antics. Seen too many flanks in his day. Glaive's seen it all. He has. Yes. This one had potential, I'll give them that. Getting into the trophy room early on, you know, Movistar still trying to make some plays in the face of a very successful T-side start. Trying to make the most of that 5-7 MP9 here in round 7. Doesn't work out. Ents will clear the board again. 5 early on in this offense. You know what they call the trophy room? Un danez, 8-3 legacy, băi, frate, băi. If I'm Glaive, you know what? Who got to keep Deci joacă harta asta că au 70% merit. Da, joc. You know, they could split them up, right? Everyone gets 2 or something. I'm just saying, if Astralis ever reports a break and enter Dacă a fost ceartă prin Brazilia că a băgat cold de steroizi, n-am auzit niciodată așa, dar dacă a fost nu negru. Pare așa un pic pompat, un pic prea mult, dar deci el era fit deja de pe la phase, adică nu mi se pare, de fapt cred că a băgat ceva 100% și el și Ferel aici de bun, că parcă Ferel se transformase fața aici de bun acum arată. He has a real nuisance outside, huh? Yeah. Definitely a solid aggressive rifler who doesn't afraid of anything. And he's having a good map, right? Top of the charts at the moment. Doamne, iartă-mă. Adams. Come on, Yukoi. Can't multiply to watch both sides of red box, so he commits to left. And Hades is real close. Oh my god. He's not watching this fully. He doesn't know, obviously, that Hades is sitting right here. No one jumping in front of the scope either. He is really on his own, just readying, I think, a full flank, not expecting anybody to be outside, and well, eventually, what the? He has rep in main. Oh no, he doesn't get the kill, and now he's gonna get spotted. Hades missed his shot. Adam, he doesn't get the second one, but at least he kills Diha, prevents the main problem. And at the same time, we're gonna get a 3-man push into the ramp room that Stododo doesn't really want to handle on his own, but will catch the one who tried to continue there. Glaive takes the front of the fight and sends 2 players back towards A, maybe to split in through Hades, but we're talking 25 seconds left here. Ents, who have had this affinity for the A site, now 2 defenders in position to hold this one back. They walk out squeaky as they've been afforded so many rounds before. And while main is still smoked, it is in a silent approach. Just as cautious. Oh man. Then they run him down. Now they're watching Heaven. There's the double. There's the lineup that only gets Mopaz 1. Hades creeping out from squeaky. Missed shot on the main play. And this 2v2 still got legs for Koi. Up the vent, missed chance. And Kylar, that's both players known to him. Let's see what he's made of. 9 shots in the magazine, 2 CTs on the approach, and the first one is clean as can be. But that trade's all they need for Movistar's third. I believed in it because the first one was a first 1-bullet headshot. And instead, we got the defuse coming in here for Movistar. Well needed. I mean, that should have probably been an easier round, but they'll take it no matter what. They're suffering right now on CT side. Losing to a lot of upper hits feels terrible, obviously, because that's like the first thing that you want to lock down to earn a team's respect, to be like, they can't do this to us. You can't do this to us 3 times in a row. But, well, they survive a close one. They get back on their feet slightly. Yeah, but look at the state they're stuck in. Yeah, they're still in a rough state.
I was definitely... Hobbit versus Legacy, nu m-am uitat la scor, adică am văzut și ca bine. Da. They're again one of the teams that I don't think they expected to end up in 0-1. Hobbit are 11 cu 10, Electronic 5 fraguri, Axile 4 fraguri, Perfecto 3 cu 10, Bumici 1 cu 10. Ok, bravo Bumici. Bravo Bumici, regele meu. 1 cu 10 cânteam la fantasy. Bravo, băi, frate, băi. Olzera regele 14 cu 4. Regele. Dacă le au ăștia rândă de pistole acum, a terminat, ești bun. Doamne ferește. From Brazil, I think. I asked because I wasn't sure if dogs could explode on planes. I'm not even gonna touch that. Because of the pressurization in the cabin. Yeah. When your ears pop. It ain't a submarine. submarine. How small a dog, as small as my ears, you know. Sure. And they pop. You're supposed to be the brains of this operation. Chat, calmați-vă că au luat ăștia pistole 9-4. Yeah, just not too many wrinkles. Smoke and Squeaky ahead of any kind of a walkout. That has really been their issue, right? These kind of unannounced plays out of Ents. Pressure outer with the flash. Good kill from Stododo. Drops his counterpart in Hades. But they do forego control of Secret. We haven't really seen B-site tested. And so we haven't had to see Koi play rotates. CTs are guessing. They're a little nervous. There are a lot of bets placed in different parts of the map here from T side. I'm going to bet Kyler clears this hard now that because he hasn't seen anybody in heaven for the moment. I think he's just waiting for the call from Glaive with the smokes and nades coming out. 2 of them up there. Oh, yeah. Spotted as well, right? Kylar not going to let Just get away with it. There's the trade. Another player back sight looking for his impact. Stododo off on cycle, getting chased down, but he's got a second chance, and he's gonna nail the shot. Here's the clear from Kylar, flanked quickly by Davey G, and Koi are answering now. Yeah, they are. They needed to run around the same side and find that trade quickly, but even if they did, we got Movistar still in the game, so nice round out of Koi. Why did I say Movistar? Nice round out of Koi. Because it's at the top of the screen. Yeah. Oh, yeah? They are still a title sponsor, for the record. Oh, okay. Yeah. So everyone happy? I don't know. We'll find out after. Please don't fire me. Oh, man. Okay. So, yeah, that's a good answer. You know how the Koi logo is a little grenade? I never thought about it. The top of it's the M for Movistar, where the pin would be. Oh, okay. Yeah, so it's in the name. I thought that was surprised eyebrows. Nope, not quite. Not quite. Early success from Ents has guaranteed them that, hey man, the buys have been consistent. They are par for the course on this half. And there's still a little shakiness in Koi's steps. Looking for their A hit again. These smokes constantly, this looming threat of the all-in A. After getting away with it for so many times, Mopaz and Kylar. Oh, perfect. I love that push, right? Yeah. He knows what you're trying to do, and he's not going to let you get away with it. Stop messing with me. Easy for Stododo to hold this one. They're going to pop open the smoke. Oh, this is going to suck. Oh, no, they doesn't go far enough. A little shy, huh? That's now a clean cross, actually. Still 5v4. Stododo's just been searching for something outside. He finally gets something. Metal detector goes off. Hades has some change in his pocket. Oh, man, but Stododo, he's being hunted. Yeah, he can feel it, though, and he's onto it. Diha looking for his fight as Glaive just got the frag versus Stododo, who, again, was on high alert. 50 seconds, Glaive's got himself another. And Glaive's individual level on Ents was so much better than what he was able to put forth when he came back for Astralis. He said, get me to a major. And he did it.
partly on his own. Now, we do have this silo flank, I believe. Yes, sir. Mopaz, MP9 slowly getting into place. But with low health on Dia, he should blindside him, and we'll see if Goofy can trade it. Goofy's got a nade out. This has got high multi-frag potential, and Mopaz going to keep himself in cover 20 seconds. Bomb's got to be picked back up, and Dia, yeah, unfortunately, can't stick around. He's got to just take this gamble sprint into the A site, which is secure. If he goes for the plant back site, Glaive's got the coverage that he needs. He does. Oh, wait, no, Heaven comes flying up, and all's good. Okay. I like the Davy G wastes no time. Yeah, and it's just like the sound bait as well, so he can push out a hut. They had a good time to make that a crazy situation. Goes in their favor when you have player advantage, so another nice one from Koi. Keeping up. Fanning the steam here from Entz's very fast and repetitive upper hits that were working out so well. Slowing him down. Getting him onto an eco. Right at the tail end of this first half. Koi break through the money for the most part. Adam S out here with no support. Ooh. It ain't pretty. Asanito? Adam, why can't I push through, he asks himself. Smokes of CS2 are so big. Oh my god. Glaive kind of on high alert, but unfortunately for Glaive, hits the headshot with the lesser gun. That AK on Diha has to be everything for this round. Kylar's trying to slip out onto the A play. That gets caught. He gets clipped. Hades, he takes possession of the rifle while the plant comes out. He's looking for a graffiti with this one. Yeah, he's got 3 players running at him from the ramp. Tapping away. Nice shot. But then Mopaz over towards the single door, gets a back turned. And ladies and gentlemen, Koi will take a lead. They will. And, you know, this is another situation where, like, Koi, like, they love Nuke. Like, they're happy to play it, right? And we compare them to Saw. Like, Saw are just better at Nuke, but they both love the map. Saw has some better wins overall in general, but this would be one of the best teams for sure that they could beat on the map. I mean, Ents actually played it most recently online. They beat Heroic in the qualifier for Dallas. And I think if we look back at the RMR, they took a win over Gamer Legion as well. Pressure, huh? Uh-oh. Right to it. No waste of time, great trade frags, and this is a taste of their own medicine. Remember, Ents kick off this T side with sheer aggression onto that A site. Well, the A site bites back. Diha Molotov'd out of his own lobby. And with no teammates around, the tough task of a 1v3 clutch in round 12. Now, Ents came out swinging. Early success with that A aggression, kind of catching Koi off guard with the unannounced walkouts from Hut and Squeaky. But it's been a beautiful response. Good impact from Stododo and a close out of Mopaz. This is a half by the nature of the comeback that Koi should definitely be proud of. They should be, yeah, for sure. And they are laughing and having a good time with it. And that reminds me of that like moment where Jason Lake was talking to Complexity. I think before they played in the RMRs, where he was just like, listen, get out there, like trade frag, go aggressive, don't be scared, but most importantly, have fun. And that's got to be the hardest thing that, it's not the most important thing and the first thing you do, but it's the most important thing when you are struggling to do it, you know? And in a situation like this, thinking about going 0-2, thinking about playing a team like Ents to defend against it, that's when it can be hard to have fun and just focus on the times where you were playing your best with your homies here on a map that you love. So good for Movistar to start for Koi to keep it together, to make the comeback happen, to set up a decent situation for them as they switch over to T side. I think Ents will be okay with the fact that they got the 5 rounds on T side, but they know they could have been a lot more. Like, technically, all they got was upper rushes. They didn't win any of their defaults. Yeah. It's just the start of their half, right? Their opening strategy worked a few times. The adaptations from Koi all the better. Davy G
clean entry. And Goofy's getting bodied. 4 and 12 at the moment. Oh, the bomb gets dropped lower. That's very awkward. Situation, huh? Yeah. What's he gonna do with it? He has to worry about 2 approaches. They can definitely safely get this back. But now the vent player's got a good peek on him, so he doesn't force the issue, right? He's aware of it. Nice one from Opaz. And are they going back up or? Yep. With the heaven plate. Oh! Oh! Damn, just slapped him out of the sky. Deha, see you later. Oh my god. That was not a Glock, that was a SAM sight. Surface to air missile. Dude, Deha just got slapped. That's got flashes of Alu, baby. Like, yeah, that was crazy. But the other way around. And someone comes off the bottom of a water slide. What is this? Last bullet in the magazine too, right? Watch the counter, down to 1. Oh, come on. Give me that. Oh, man. What the hell? That's like when you take one of those tubes to space that we're going to have in the future? Maybe. Little moon elevator? Shot of a t-shirt cannon. Deci mă puneți să dau la CLANUL câțiva dintre voi în care avem un român pe server aici și sunt aproape să bată ENS. Ok, frate? Ce patrios, băi. Koi sitting pretty with a 3-round lead, early momentum T-side, and a huge USP flank from Kylar. Look at the spot. Dia not going to be able to do much with what he had to work with. They've lost control of everything already. Ooh. So the A site has fallen. And while we're always having fun when it comes to games of Counter-Strike, we are slowly walking into a situation where ENCE may be facing 0-2. Yeah, for sure. And they had the extremely... Now, the thing is that their overtime game versus Imperial, it was sort of validated by the fact that Imperial went on to play Heroic and made that close. Very close. Like, they're definitely playing extremely well. But it ends losing potentially to Așa e, băi, frate, mare jucătura ta, mesare obviously seeded teams here. Well, așa cea și la e-mail, ești nebun și acum, e frate că e imeregele, vedeți cum sunteți, mă? But if it was pure seeded, obviously, they would be one of the lower seeded teams in the stage. Ați nebunit, în loc să vă bucurați pentru românii, ce mă vă bucurați că faceți înambări la un coin 2,50 €. Bravo, bă, frate, bă. Șmecheri, sunteți șmecheri. Bravo, the right teams that are extremely favored typically winning, right? I mean, typically, no hold on main. Nobody with eyes to stop Adam. Backside player dies out as Just moves in. And now the reality of this one's starting to sink in, okay? We're thinking CT side with rifles meant to make a difference. You've got all the tools for the job, and you allow your A site to crumble to a main wrap. And with this bomb plant, it is already too tantalizing of a save. That score line will continue to tick upwards. It is double digits Koi, and from here on out, everyone full attention. This is upset city. It is. This is a very important save here for ENCE. I mean, they keep majority up, so it's not the worst situation in the world. Even though it gets to 10, it would be far worse if they had lost all 5 and the round at the same time. But one step closer here to closing this entire game out. Pistol round adding a lot of pressure. Îmi prea așa, l-aveam pe Atamez la Fantasy și am scos să-l bag pe fund și am uitat și acum am niciun român. Bravo, băi, frate. Adam just walking in, Kylar. Like a deer in headlights. Just gets slammed, and with the save, it's going to put the money of ENCE in a weird state, right? You've got enough guns to justify the rebuy, but we're talking auto-shotty Kylar for top hut. Yeah. I tried to big him up as being in great form. He is also now struggling, 7-13. He has not gotten this game going in the second half. He had that ace earlier versus Imperial, plus the whole map was an incredible performance from him, so...
If there's a new star on this team, it better be a real one. Îi bat 13-10, mă, la noi. După ce au luat a doua oară la eco acolo și au scăpat de force by lor și așa, de acolo e greu, gen, că o să aibă bani în continuu Cloud9. Mi-e greu să cred că e mai bat de Legacy aia. Adică, vă zic asta doar din situația economică. Odată ce au câștigat Cloud9, era clar că acolo, după ce au bătut la 10-4 de au bătut 10-5, 10-6, 10-7, le-au luat multe runde acolo. După ce n-au mai avut bai, abia pe la 10-10 cred că o să mai cumpere ca lumea Legacy. Cu AWP-uri, cu tot ce trebuie. Ce le face băia Dames ăsta, bă, să moară Jana? Luckily, Goofy just presses out against the smoke for the double. Hades trying to save it. Goofy throwing grenades inside main while Davy G trades places. They've lost control of the bomb site, and Studodo knows there's one still back there. He's a lot of ammo. They don't know about Glaive. Oh, Glaive has vent. That's their escape route. They want this. Oh, am înțeles nimic de runda asta. Cum a ajuns să le ia răspate, cum a omorât doi Adam. He's in the perfect position if they can't take it. Hades knows he can sit here. Pressure goes back on Hades to deliver upstairs. And Studodo can watch this flank, but it's on Koi to move forward and scale. They're so concerned about the smoke wrap. Hades not quite sure where anybody's gotten off to. They're aware of him, but still he posts the kills. Hades comes in with a mandatory double. That mandatory double, absolutely. You can't leave that one. Are Adam 7-0 la opening kills, primește o păcănă de puncte pentru asta, regele Adam. Dar nu știu ce l-am pus pe Adam, cred că l-am pus cel mai bun la runda de pistoale, dar nu știu. Dar nu cred că a fost cel mai bun la runda de pistoale. Mai mai 13 acolo. And he had to hit, and he did. So, but man, drawing Goofy into main as Diha goes back to hell with no presence outside whatsoever from Koi. Acum v-ați liniștit, nu mai da la Cloud9 Jaxi, că ne-am liniștit acum, nu mai da acolo. Eu v-am zis că la genul ăsta de meciuri mai bine să nu vă... Dar uite ce, uite, mă nu au așa de mulți bani Cloud9, dar oricum, la 10-10 ăștia au cumpără cu AK-uri și Galil. That's the double from Goofy we didn't get to see just on the edge of the smoke between the main entrance and vent. To be honest, it was a really scrimmy round from the CT side, pushing everything to just get some kills, and it worked out. Da drumul bun mici la brațe, că la Fantasy. I think Movistar, I don't think they're too worried about seeing a round one like that. It's very scary here for Ents. Doesn't feel sustainable. Doesn't feel reliable. Yeah, it doesn't feel sustainable. But it's enough to keep them within 4. And it might be enough to deter Koi into something else. Right now, that's going to be Glaive with his hands full on ramp. Goes into the fight versus Adam and loses. Hades burned off of his angle, and that B site is gone. Kylar's going to try to swarm downwards. Control window's already being busted. He's mollied off his spot, and that's a guaranteed bomb plant with potential secret flanks on top of it. Oh, opening the door to control, not taking control side, and now letting the site get taken. Bomb plant goes down instantaneously. Opaz on a late secret flank. God, he could do so much. Oh, hits it exactly when they need it. And that right there is going to force Ents into a save as their economy is yet again on the brink of being in shambles. That was a very ugly situation. Not a great risk taken from Glaive in that spot. Of course, the smoke crashed. They had to come through it, but it was also so deep that he couldn't watch the entire thing. They got lasă și băieții și pe băieții ăștia la ESC. Oricum nu înțeleg de ce jucați Nuke voi Movistar Koi. Not the way you want to go. I mean, they must have felt like there was no chance it was going to be a ramp play. He was trying to kill someone in a default and trophy. V-ați uitat chat? N-am văzut, n-am fost atent. Are aeroterm am pus? Că n-am fost atent. N-are mă, are de-alea încălzitoare, de-alea de mână. Nu mai lasă cu aeroterma, incredibil. Încearcă să-i dea nerf, chat. Încearcă să-i dea nerf. Dar nu înțeleg de ce ne-a spus pe Ents la 3-1, 3-2, să liniștiți. Eu zic că se califică și de la 0-2 se califică Ents din punct de vedere lejer. And not take damage, right? Yeah. He's outside of a smoke with vision, Molly on his feet. Maybe that plays into catching Glaive off. I don't know. He's a smoke, right? Even that alone, you're allowed to look at your own smokes, right? But you have to be careful when you can't see the edge of them. Fast into it again. We get this fight outside. Adam's keeping the pressure up, and it's the eyes from above in Hades that holds off. Glaive playing a dangerous game with Hades' support here. Flashbangs come out, mollies hit the ground, and again, ramp has been lost. But what beyond that belongs to Koi? Păi aveți pe și atunci de ce vă panică? Nu o să vă bucurați pentru Adam? De ce sunteți așa panicați că domnule? Că o să aibă traseu ușor, o să pice probabil cu Lin Vision, cu ăștia, o să fie lejer 0-2 pentru AES. Plus că e best of 3 după, adică n-ar trebui să pierdă Ents best of 3 versus echipe de-astea gen Amcal și așa.
Dacă pierd, aia e, nu, da. Right here with him, both these players looking to duel, but they're holding it off well enough. Kylar missing chances, Glaves on a fresh magazine. He's in with his third kill on this hold. He's looking to do everything on this hold. 19-6 is Davey G, sharp as hell. And already in with 2 kills this round, 3 to go. All of them coming in from ramp. He's got time. The fake plant elicits no reaction. Oh my god, imagine if he... Oh my god, can he go with the vent? No, he's not coming back. 2-0 Barça. Oh, he is. He could go. I would say go fast if Robert you're going to do it, Lewandowski, yeah, I don't think he believes that. He could catch this one too, but no, Hades wins the fight. Hades is the counterpart that I-au ends cocoșat need. Barça pe Atletico ăștia. I mean, okay, Glaive makes up for his mistake in that last round with this hold. Obviously, 3 frags on the lower defense is great. The rotations are solid here from the CT side. Mamă, ce poate să dai de pol jucător. But obviously, he's already given up that one round to Koi, who are on to 11. It's a 4-round game. They're still perpetually in jeopardy until this game is over. Finalizare de la. A căzut de pas aici. Ia vezi ce gol a dat. Ce ai mă, și șansă portarul. Oricum a greșit mult Toba la căstar. Trebuie să-l bage pe moldovan. N-ai cum să ai 3-1 pe ez. 3-1 sau 3-2. Hai cum să ai doar 3-1. No, Stadodo versus a scope. Dude, what a killer shot that is. And you're taking down the most consistent piece of what Ents have been able to bank on. Goofy, Kylar, Diha, all leaving frags on the table. We get this instance from Glaive last round. He's the only other player to put up multi-frags for the moment. Koi banking on Mopaz to slip out on Hut, and he is gone, right? You're going to take that 5v3, try to group up entirely, swarm a bomb site, and trade efficiently. This one is your 12. Yeah, they have lower. They have lower. Diha is here responsible for upstairs. They know they split that. Defense. Oh my god. Oh my god, this actually works out in favor of Mopaz, who comes back in the lobby so that they can crunch upper. I think. I mean, they can do anything right now. Oh man, this is not a good look for Ents. 12-7. Wow. 12-7, băi, let's go. And Koi, folks. Era să ne murdăresc. N03, nu? No response outside. 1 kill after another. Just looking to sweep away the little that's left over here. And players looking to save downstairs. And that could have been Hades making the decision to sit in that molly because he's got the big part of the flame. But it's versus a scope, right? And it's the Dodo who's crossing. Doamne, dar ce care David G ăsta e incredibil, ești nebun. David G. Dacă ar face 2 de ambele, am putea vedea și best of 3 aici. Cum adică? See, that may have been too big of a risk to take. Cum adică best of 3 aici? Explică-mă, că dezvoltă. So make Movistar Koi 12-4, I think, in recent Nuke games. Oh man, kill. You can see it's not an easy shot either. Nope. But there is a scope. And this one's just, oh, that's the kind of timing because he that came haunts back you. in to watch that. That's nothing you can do about it. Dacă bate Sola pe Gamer Legion, pică la 0-2. But this is a big moment for Koi. Oh yeah. Ce mă? Păi stai că Koi aici o să cred că-i bat pe NC, ești nebun, 12-7, nu cred că se facă show. Kylar is going to get a handful already, but it does get stuffed. Good utility, kind of stutters out Koi. They tried to go all in on this one, and they get stopped, stuffed, and sent back to spawn. They try to keep it simple, they try to keep it quick, and Ents aren't going to let you knock them down with something like that. Yeah, that's good that they can do that. It's an interesting call, I'd say, from Koi. Now, you have a lot of money. A fost acolo un pic show, dar pe counter. Ce ai, dacă era... Era easy să-i bată pe counter. You definitely risk losing a lot of steam. It's like upper rushes are momentum calls. And we didn't see it in the replay because there wasn't X-ray on, but it looked like Adam S when he tried to come out hut door. He jumped in his head. Machia încerca să întrebe dacă echipele astea Koi și Ents, în funcție de rezultate, ajung la un dat amândouă la 2-2 dacă se pot întâlni. Nu, odată ce echipele s-au întâlnit odată, nu se mai pot întâlni iar. Adică Ents cu Movistar Koi se mai pot întâlni doar în sferturi sau în astea în funcție de rezultate, dar în rest nu se mai pot întâlni. Sau mă rog, se pot întâlni în următorul la Elimination Stage, dar la Opening Stage nu se mai pot întâlni.
Portuguese Counter-Strike. Asta e o regulă de bază a Suisului. Portuguese Counter-Strike was crushed at the last major Chat, când se cycle termină by aici, one ne man. mutăm direct la Game of Legion, bine? Jame in the back of Nu se mai numește Legend Stage acum, se numește Elimination Stage. E Opening Stage, Elimination Stage. Jame-esque clutch of all time, and now they have fielded 7 players at this event. One major later, and forced to go head-to-head versus the all-Portuguese Saw at the start of the day. Faza începe joi. Yeah, I mean, Koi were a fully Spanish team at one point. And Ce recomand cu ochelari? Sunt multe filme bune, nu neapărat. Eu am de la Gunnar, am avut partida cu ei și am oprit câteva perechi. Mă rog, o por pe asta că... Sunt multe filme care au, adică... Un ochelari de plexie pentru mine galbenă. În general, înainte de somn, se recomandă să nu vă expuneți la lumina albastră, măcar cu o oră înainte, dacă puteți. Yeah. And they will be at the major, and he won't actually. Yep. Deha will be at the major. Snappy, and the other boys won't. And people want to create a beef out of it, but Deha's always joked about it. But of course, he has full respect for his former teammates. Again, a ton of poetry coming into the qualifications. Mamă, ce-a scos Ter Stegen, bă, de 2 ori. And it has been the story of not the Stars, but the teams that the Stars either left Bun terști. or reformed from qualifying in their stead. National Counter-Strike on a comeback in 2024. But of course, not over the line just yet. Yeah, this has to be a no mistake run from Ents. 1-1 Koi versus Game of Legion, dacă pierde versus Koi. Deha looks for something outer. He better be careful because that op is on the hunt. Gen, dacă bate Koi aici și Game of Legion pierde, o să pice una cu alta, nu? La 1-1 te referi, mâine. Deha gets back into main, glaive towards ramp. They do have 2 big weaknesses. That's Mini and ramp, but now they double up. Yeah, and Hades has been pretty consistently backed by Hell. This time he's tucked into the corner, but they've got to creep out. Hades will blindside Mopaz. Teammates trying to come and clear this to look to get the trade. Nice grenade out from Glaive and the trade frag. He'll die out to Adam S, the last piece of Koi left over, who almost jumped into the other Hades. Smoker now down to Astralis. Doesn't pop in time. He's down for the count and Ents within 3. Yep, within 3. And that's where like the momentum calls, the upper rush, they come into question. Like, should you have just ground them down a little bit more where they didn't have enough money to stop it before going into a fast play like that? Well, it's hard to criticize. Upper rush is, can't be a point flip totally. It is the nature of the beast when it comes to rushing. Here is a good adjustment from Ents. This is the first time I feel like we've seen a position reinforced. You know, where a lot of these trades are going unanswered, whether it was Hades inside of Secret or one player outside or Ents or Haide-mă cu închideți aici să stăm liniștiți la Game of Legion. This is finally a read and a rotation from the CT side. That's a risk on another part of the map, but clearly the right idea and needed. Fruits of their labor, just pistols here in round 22. Sper să nu fie OT aici. Sper să bată Koi. Listen, you held off the full-fledged A-rush. You better not lose to the Glock hit. Mai merge o meci și la Game of Legion. To hold all of this back. Au fost prelungiri multe, mă, la Imperial lui, au jucat multe overtime-uri și de-aia a durat atât de mult asta. Că dacă nu erau overtime-urile, gândiți-vă că acum deja era terminat. Dar au fost overtime-uri să jucat. Volley of utility coming out of the defense. That's the trigger for Koi. And Kylar is going to hold back 3 of them on the approach. This shot from Hades means he's actually dead, and that's a cost-effective round coming out from Koi. Uite ce l-a făcut Adam, am omorât 2 băieți. Deterred attack nonetheless. Adam looking for his favorite way to die now, with no gun to save. Smoke in front of his sweaty. Blocking sweaty. Blocking the P250. Okay. Oh. Oh man. Okay. Nice. That's the pain of a comeback. It's like a break. That's blood, sweat, and tears right there. It's like the fall off a bike type screen. Urât s-a bucurat, băi. Urât.
Happy to be winning rounds. Hai de mă, Movistar, hai o rundă. It is, yeah. For Ents. 2 more opportunities to close out this best of 1. Hey, now the game is close. You know what I mean? Yes, sir. Now the game is very close. Oh, man, Goofy transitioning by the open squeaky door. Now we've seen the solo top silo play. This time we've got support. But also some real limitations for Koi. Ents have given themselves such a great chance to actually push this beyond regulation. I'm so happy to see them playing back big garage finally. Okay. Yeah, because the lurks were getting so out of hand and they were playing. I mean, Dia's been okay, but like they haven't been confident about their information outside. So this catches so many more lurks. It's more of like a brain off position where you just look forward and just make sure no one comes through into big, but it does catch way more. And it's still put Goofy in main though, and now he's gonna get smoked off again. This has been a common problem when A site gets swarmed, right? Kylar just gets hit, but it's a redirection. They're gonna go towards ramp, and that's where Hades has posted up the AWP with the first frag. Adam, who crossed behind that smoke outside, right? Yes, Diha's in garage, but he still loses control of outer, and this could very well come back to haunt Ents. Koi, 4 kills out from pushing Ents into the 0-2, and this position's gonna get checked. Diha, great presence of mind. Mandatory clear that could have cost them. But nonetheless, bomb still planted. We've got kits across the board, a smoke grenade on Diha, flashes to get this one moving forward, and a popped open single door for MYPROTEIN to try and get cheesy. And as he holds that angle, he does some damage, but Goofy rails the headshot. Kylar comes in with his, and it falls on Adam. 1v4 with Diha on top of that bomb. A retake needed and a retake gained. Yeah, no defuse will be stopped here from Ents. That is a great round on the retake, and obviously classy from Diha to not lazy check that box. And even to think about it in the first place could have literally saved this map for them. We'll see. One more chance. And now gets a little bit more pressured for Koi, who had an opportunity. Came down to a few kills, but who's the king of close games? It's glaive. The man on your screen has gone through this more times than anybody else in the server combined. So, if there's... Ce-a făcut un Girona a pierdut? Mamă, dar a început să pierdă Girona în continuu. I-au bătut Realul, după Bilbao, i-au bătut Mallorca, după... S-au dus Girona ăștia, gata. S-a dus forma. Day 1 of the opening stage to a 4-time major champion. So I think his team. Cred că dacă se chinuie un pic Girona ăștia termină pe 5 să mor. I do think they've really built that in the short amount of time and things they've gone through from the Cato run till now in creating a situation where they believe in the calls. And I think that's been the most impressive part of seeing like. Hai de chat, hai cu spam pentru Koi, ultima rundă. I think in giving him the respect of believing in what he calls because they've capitalized on some great. Ce hartă crezi că se joacă la SOU cu Gamer Legion chat? But they still are going to be, you know, sort of scrappy bunch that have to punch upwards overall. When we talk about glaive beating 4 top 20 players, that's with Ents who had 0 in Astralis. We saw that shot from MYPROTEIN's POV, but Goofy hitting a headshot like that, that was, now? No wallbang, Oh, man. No, e Vertigo se joacă. See a Jack Nicholson right there, just the... Vertigo cu Gamer Legion CT. Here's Goofy. Și la Furia cu Lean Vision se joacă Nuke, Furia CT. So, a 1-round game now. OT on the line. Buy second top AWP, by the way. And they're talking about what else they can do. And that's obviously a sign of opulence, just having the options. But they've just got a big area. Like, I wish I could circle it on the map in the yard where the blind spot Vertigo is. versus The thing is, SOU. you can allow timings to happen, but you have to call timings. SOU ăștia au 50% pe Vertigo. Gamer Legion au 75. Not knowing that someone could have crossed. If you don't have full information on the cross, you're dead on. He would know it and he would not cross like that or drop down. So the communication has to be better. The uncertainty has felt real. The call's off. And the vent dive in the 24th round. Oh, Glaive again given a chance, and this time delivers a double. He stuffs one half of the attack. Hades could get caught. The Galil up front, giving the cover that the bomb plant needs to maybe get off this bomb site. Oh, Glaive a third, doing everything they need. MYPROTEIN inside of the smoke, and Ents have managed
It is Glaive with a phenomenal round. That's crazy. I mean, it looked like it was just going to be a tragic situation with 5 players dropping an event, no one dying, 2 get spammed. Frustration here for Koi as they couldn't close out. And Glaive gets 3 frags, 2 upper on the cross into the lower rotation frag. And that's right, man. Oh, nervește aici. Under pressure. Oh my God. He said, what are you guys doing making so much noise upstairs? You've got to get the kills. Let me show you how to do that. That's a massive scoop. Oh boy, another overtime game. And it's another game where it just feels like it needs to be overtime. It gives us... This was 7, what? This was 7-12? It was 8-12. For sure. Yeah. 5 rounds straight from Ents. Wow, 5 rounds straight. 5 rounds straight. 1 foot in front of the other. 7-12 to an OT game. It was 7-12 versus Virtus Pro back at E-League Atlanta, by the way. So. Mamă, nu se vede nimic incredibil. Oh my God. 2 players cross. And again, this comes into question. It's one thing to lose control, but do you communicate it accordingly? Yeah, that has to be the calm. Feed Glaive the info he needs to put you in the right places. There you go. Oh, whoa, there's a event timing? So, okay. Let's see what Diha can do with this. But you cannot consistently give up space. Just play it safe and hope the other team will lose. Koi are too good for that. They'll know what to do with it. So control side, that's lost. Glaive on and up. Why not? And he doesn't know exactly. In dark, and he doesn't know exactly how close they are. With window open. Are we talking about mollies in this round? T's have 2. Yeah. But it's actually the bomb going back up 25 to seconds. Upper. Goofy back sight with a Molotov and Hut. This could be huge. There's a chance they get to vent. That's... I mean, this is a weird round, man. We've got 15 on the clock, What's and it's going to be the upper hit. They're going down the vent. Going down the vent. They're going to drop it, and Glaive is sitting in dark with an AWP. Your favorite opper. Now, there's no control of single door. Wait, excuse me. Diha, already dead. He's been cleared off of the bomb site. Glaive didn't stop the crossover, and bomb goes down. But Glaive's position, how could you ever expect it? Hades finds a back turn. Oh. Double AWP retake demanded in what was a 4v4, but we get the answer. Mopaz finds his. And with the 1 AWP trained towards double doors, they close in front of him. Mopaz stuck inside of the corner. Glaive's got to go combat mode. Glaive's got to keep this pressure up. No. Goofy takes up the mantle. Mopaz is going to have to sprint down towards single door and get Glaive off this defuse. Glaive doesn't have the kit, but he sure as hell gets cover. 2 layers of defense, both watching that door perfectly. He definitely could have died if they weren't covering that perfectly. Goofy, the man who has recovered within this game. He had a bad first half, into a rough second half, into right back into it, and Ents win another round. 6 in a row. Good cover from Hades. The double AWP works, and Glaive, sitting down in dark from basically the beginning of the round, ends up figuring out that Koi are going to fake upstairs and end up back in his arms. He's prescient. Boys, he's on the spice. 3-0 Barça. Mamă, ce faceți băi, omorât pe Atletico. Now Koi, no matter where you've had control, Frumos băi frate, it feels like Barcelona Ents naște băi are frate. a step or 2 ahead, right? And we had a masterclass calling between Vinny and Glaive earlier today. That's new. That's something different, right? Forcing the fight at the front of Silo, giving Diha some kind of forward presence, but still uppers under question. Glaive delivers his. We've got Kylar stuck behind vent. He's playing around smoke, and it is now Ents entering this flow state of a flawless hold on A. Wow, they're learning live. Bad goes to worse here for Koi, as now the upper hits aren't working for them. Ents embodying the adapter die, and Hades locking in the ramp, right? He has been the line when it comes to trying to cross it as this game's gone on. And it is Koi shooting for a 1-round T-side in overtime. Gol Barça din centrare so much trouble shutting off that choke point outside, denying it, playing up close, different setups instead, playing one person to spot, having a gap every time. Their lower rotation's getting very nervous, whether it was Glaive, whether it was Diha, into now dealing with the problem by getting in the doorway. Oh, măcar una, and now ends up măcar 2 una. rounds in overtime. 7 rounds straight.
The uncertainty of outer is why I thought ENCE were going to lose this CT side. Same. But something different late in this streak of CT round wins. And Koi's one overtime timeout used now, shooting for this singular T round. Trying to get everything. They can no longer end this game right away. They have Cum to să fie bine, frate, să vă iasă și vouă pick-em-ul. Și eu amenzi la pick-em, dar gen, dacă bat Koi nu mă deranjează cu nimic, că o să se califice ENCE de la 0-2, 100%. De la 0-2 mi se pare că au mare bracket, ești nebun dacă pierd ENCE. It's so unclear. The games have been so close. Obviously, tying up is... It's a long first day, but it's also one that tells us the level of competition in the opening stage of the major may be better than we expected. 5.000 de like-uri pentru ziua asta cu 10 ore de live and counting. Can we? Who's not going to be grateful for the thought that anything is possible? Any team Care can sunt win. România, Adam Mes aici și Game Legion care cred că abia a început. That's the beauty of the major. Bă, adevărat, ești bun. Chemurile alea vă dau un token care vă urează 2,5 euro pentru 10 lei, pentru 12 lei, nu țineți cu un jucător român de la Major, am înțeles. Pare tare. Na. This T-side does. A minute and 15 left on it. Eram la un magazin aseară și într-o dată spatele meu, prea 4 de ani, întrebam și începe Major-ul. Bă, frate, să uităm și oamenii niște buni care au peste 30 de ani, că oameni care au prins și sunt 6-le și au prins târziu, sau se uită mulți care au peste 30 de ani. As the majority of this team, we're stuck at the bottom of the scoreboard. It's two weird deaths on the Koi side of things, thinking you'd get away with the same approach. What even was that? Trying to get back in a lobby from like the like you do that if you got a teammate in there. That's such a risky thing to do. And Goofy's really got nothing else to watch. 5 of them are alive here on NCT side. Doar încerc să vă explic că mentalitatea corectă ar fi ca după ce că avem puțin jucători români la Major. E ceva istoric, avem 3, ar fi mișto să-i susținem și să trecem peste un token de 2,5 euro, știi? Atât tot, doar zic. Nu știu, acum fiecare face ce vrea, îți dai seama, nu e ca și cum... off angle towards Decon, an early warning sign to the B site, 20 seconds. These last couple of rounds from Koi have left a lot to be desired. The timing comes down, and so does the hammer of ENCE. Done. Glaive taps away just, and it's a clean sweep of a CT side and OT. Mamă, vezi că Glaive ăsta silent îi dai omoară. Mamă, ce crezi că e la supra lui Glaive acolo? Their fourth overtime today. Mi se pare că mă ofenseze, mi se pare că vă ofensați voi ca și cum... You know, hearing the match point music every single time could scare some. Da, mă rog, în fine. But this isn't a replay we want to watch. Yeah, this is just such an ugly way to end up. Like, I don't even understand, honestly, why... Like, the round's not over when one guy dies like that, you know? Not the way you want to go out. It's brutal. I mean, what they're thinking about is being up 12-7. That's what they're thinking about. It's obviously not what they should be thinking about, but yes. There was a point in which they thought that this game was a given, done, easy. And now they are one round away hearing match point music. And they're out of timeouts. And they're out of runway, and they need 3 back. Luckily for them, they made a massive comeback in that first half. You know, the T side of ENCE was basically upper rushes and nothing else. Wow. ENCE are looking for one default victory here. Pușează soul, băi. Nu le răspund nici pentru gaming, nici că mă deranjează comentariile lor. Răspund că ar trebui să învățăm să ne susținem jucătorii români, atât tot. Nu dintr-un raționament, că dacă era de engagement, îi baiteam altfel. No way. Snacks in the USP, surely not. Right, we'll get run down. And so mare choc, 12-7, mare choc. Yeah, you know, one of the things we were talking about, they haven't lost to BO3 this year. That's crazy. That is mad. Ai, puteau să-i păcălească, băi. On the winning streak that they're on, which also encapsulates a few BO1s in there. But man, it's in the BO3s that this team's got some fantastic. Încă 200 de like-uri chat pe care să le putem face noi oare la acest match ca să încheiem această zi. Vreți să vedem și furia cu Invision? De fapt v-am zis harta acolo, nu parcă. Nuke. And then it's all held together by MYPROTEIN, someone who's just been around in the scene for so long now, finally getting his big payoff with the best looking squad he's had. Yeah, what is it, 5 years in this org? Ai băut o bere? Around the block and back again, doing laps.
but still lacking that major run. And it's never felt like there's a better time for Saw to do so. Deci, Tibi, Pandul înțeleg în totalitate care intră și îmi scrie, dar tu care te-ai dezis oficial de echipa asta și ai zis că ții doar cu Messi, acum, după două rezultate bune, te dai cel mai mare suporter Barcelona, ești ultima speță, ești nebun. Andu, respect, ești nebun. A fost acolo și la rău și la bine. Și după Messi și post-Messi a fost suporter Blaugrana. Echipa inferioară, dar asta este, na. Știi cum e? Nu s-a dezis nicio secundă, dar tu care să spui că nu, eu nu țineam așa cu Barça, eu doar cu Messi. Și acum te bucuri așa tare la Barça versus ATM, nu știu ce să zic. Nu știu ce să zic, băi frate, băi, și n-am confirmat doar eu, și Maiad și Liviu. Ce prostian. Lol, uite smoke, na. Atenție! Ați văzut smoke-ul ăsta savant? Caterincă! Fără line-up-uri de alea nebune, îl dai acolo în balustrada și bam! Bravo, Sebi! Te pup, Jaxi, barmanul de la Naive de Mars, te pup, regi. Ai pus două lămâi într-o col acolo, măi, mersi mult de tot. Prea băiat. Dacă te Barça PSG are șanse mari la finale și de acolo și poate întâmpla orice. Deci acum e bracket sau cum? Nu se mai extrage, nu? Sau? Acum cum ar veni e bracket, ăsta e bracket-ul, nu? Ce în orice ar fi... Păi și cine e pe partea aia? Adică ai zis că Barça are șanse mari, deci nu e pe partea cu Real, City și Bayern, nu? Bă, așa a fost și data trecută cu Interul și au ajuns în finală, dar i-au bătut City, deci nu știu ce să zic. Atletico Madrid sau Dortmund pe partea cealaltă? Da. Eu zic că cine bate între... Barça și PSG ajunge în finală, da. You know, the core in a major final. So let's give them the respect they surely deserve. They're not going to throw away this opportunity. Eu sunt obișnuit cu Suisul, mie îmi place Suisul. Mie îmi place Suisul, adică nu mă deranjează cu absolut nimic. Se pare interesant. Bună, bună, haide băi Gamer Legion că e greu pe counter, pe Tero-i cocoșați. Iartă de Tero. Nice, come on you Gamer Legion. Mamă, ce-și vrea să se califice Gamer Legion ăștia doi. Să se califice așa, nu știu, un 3-1 lejer, ca să nu mai sufere lumea la ei, că domne, major team, major run, fluke, de-astea, și toate bizele se pănesc. Cum ar fi acum să-i bată pe său ăștia, să-i cocoșeze un pic, să-i calmeze pe toți și pe aia. You know, we saw them allowed Nuke to start their day against Movistar Koi. I know that's a regional matchup, Iberian sensation, but at the same time that felt mental. Like Koi must have done like mega prep for that game to allow, because then they know the map's coming through. If they want Nuke, they can get it. But they may have mega prepped. It didn't matter. They got 4 rounds. I just felt like such a mistake with how good Saw have looked on their map. As we said at the start of this one, Vertigo, Inferno, these are where the holes have shown for Saw. De ce nu joacă în Pandas? Că nu și-a luat vizele la timp și... Gamer Legion, you have a great track record on this map historically, even if you consider... Bună. Îi farmezi tu Volt. Bă, ce rău îmi pare că nu l-am pus pe Volt la Fantasy, ca și ca bine până acum, dar... Bă, dar eu dacă fac o echipă la Fantasy, o să mai schimb după, că nu știu cum, adică dădeam pe jucători și nu mi-apărea niciun X undeva să-i înlocuiesc. Pot să schimb jucătorii la Fantasy, gen dacă am pus echipa așa ceva? Ah, da? Sunt prozul atunci că nu l-am pus pe Volt, că e și ieftin. Las, că de acum știu. Ce vreți ei? Al 3 fantasy al meu, adică na. Poți până încep meciurile, ok. Ce vreți chat? Sunt și eu un simplu începător ale fantasy-urilor. This ramp control has been nice so far for Gamer Legion. I also like that, you know, the second round eco strat where they have double nades. I think maybe even 3 nades set up, and playing of contact. Eu l-am și pe Volt și pe Adam și pe Orez Dulce.
Orez dulce, mă. Care e faza cu săculețele? Sunt încălzitoare de mână, de-alea, se găsește și la Decathlon. Sunt încălzitoare de mână, niște plicuri de-astea le agiți un pic așa și se încălzesc și rămân calde câteva ore. O să se încălzească la mâini, cum ar veni. Majoritatea jucătorilor și în general oamenilor că nu au emoții, ori le transferă mâinile, ori au mâinile reci și na, te curcă chestia asta când te joci cu mâinile practic la Counter și atunci, na. Acor was looking right at them, but Smoke's in the way. Gonna re-smoke down through short, let Snacks play behind that. Mamă, l-au spamat un pic pe... So we've gone looking for this ramp control, and they've slowly but surely whittled through the util. They're going to try and flash Snacks in, but now they trade places in the smoke, and Roman will deal with him. Volt's got no idea that they're already deep up through short, and so gets out with one short, but he's got to do a lot more, does Volt. Damage done, damage, but not the killing blow, as Roman offers up another. Despre ce fantezie, avem o ligă privată noi, dar nu vă mai puteți să scrie acum, dar o să vă dau liga pentru următoarea etapă. Pentru elimination stage. Când o să se bage liga aia, o să vă dau link să vă înscrieți. They lob in that flash for Snacks and E ghinion, mă, dar a spamat ăla acolo direct cu Snacks, un smoke incredibil. And you jokes realize, like, when you get that deep kill on Snacks that you've traded in the smoke with, the Gamer Legion have no idea you're up yellow already. So he can just swing and it's the, well, second domino. They keep falling. Third round for Saw. Terrorists win. Three apiece, a back and forth beginning. Yeah, just random spam. That works. Da, dacă îți vinzi cuțitul pe Shadow Pay, poți să primești ori un card, ori PayPal. Mai am un tech support de rezolvat, mai am câteva tichete, da, pe chat. Mai am câteva tichete, da. Will be 4-1s with him being on the other side of the map, but for the most part, Saw are very good at trading kills when they entry sites. Bringing a nice bit of teamwork into this recent run that Saw have had across the RMR all the way from the open, and including the showdown run as well. It wasn't just one, back-to-back events. Aia, presimțire că pierde furia cu Invision. O să ne uităm la furia. Începe acum, în 5 minute meciul. O să ne uităm și la furia, că se termină aici și probabil o să fie a doua parte și acolo și na. We chilling. Molly's nice, it lets them get out from under B and not worry about a regressing player or an AWPer. But Gamer Legion will fight back with util of their own. Mi se par puțin ca necalitative camerele de pe player. Bă, sunt calitative camerele de pe player, doar că nu e așa bună lumina. Așa mi se pare, gen. Și cred că, în general, e că nu vor jucătorii lumina atât de bună, nu știu. And they should go back and try and join up with Roman here as he's keeping the pressure on. Wasn't able to capitalize after Acor's miss. So instead, it just slows it right down. Last time they attempted this, Mutiris was caught pushing up through short. Instead, Roman waits patiently. Acor on the line, but Mutiris should be good to trade this. He will. And Orb knocked out of it. One more back from Ujax, and suddenly this one's got legs on it. Kios is low on health as both players go for the throat here. The one man left inside of the site. Bravo, bă, Kios, bă. 8 cu 3, hă? Mutiris all alone, 30 seconds left. Ready to swing. Dă pe Mutiris ăsta, ești nebun, zici că e Cici cum stă la calculator. Așa stă Mutiris. Sick round for Kios, controls those bursts very well on the B site, and even when they try and reaggress on A, he has to call it off. His two teammates fall, Snacks and Acor on short, and he manages to tuck in behind default, completely unexpected from Ujerks.
will finish the round as well. Doesn't even need Isaac. Iar mi-a intrat un rus în casă, mi-a luat cont de stâng și am buget să fac. Să-i dea un par cu apă, că poate îi sete și nu. Încă 135 de like-uri, băi frate, pentru să facem noi 5.000 în prima zi de stream, ar fi frumos. Hai cu 5.000. Ce face Edit, talent de la SO? Mamă, și-a dat molo, bă. And Isaac feasts in the back of the site. He's already done this before. He'll do it again. Nice headshot for Isaac. 2 kills on B should be enough to set them up for a retake. Story throws the bomb back, tries to take a bit of space here. That leaves him deep, and Acor gets that kill for free. Vezi că-s bine Game Legion până acum pe Counter. Bine rău de tot. E hartă de tero asta, nu știu. This is a rough spot to be in. Now getting planted, Roman trying to repeat Story's antics here as he plays up close around the smoke, looking for Acor, begging that he can just get this kill to try tip the scales back in Soar's favor. He will secure it. More players on the other side of this smoke. Roman doesn't want to spam, instead tries to wait for that fade. And that will see him silenced by Snacks. Bună, rău de tot. Ce faceți, băi, Game-uri Legion? So close under the smoke to finding Acor earlier. He just didn't have enough time on that smoke fade to fall back to generators. Haide, mă, că putem încă 64, mă, ne fac, nu, e mă, rezolvăm ne. Oricum mai avem și Furia și așa, rezolvăm ne. Carte de tero adevărat. Dacă ar juca sau ăștia cum jucam noi pe Vertigo, harta noastră așa ar HV, altceva, ești nebun. On this exact position, Isaac has gotten multi-kills twice now. Both times Soar have come and committed. Bă, so that's going to scare them off. It's going to send them back into these A hits. They have very limited util in this round. Game Illusion have been fighting to contend for round. Look at Kiel's making moves, man. He's got through ladder. He can fast flank. Ooh. Firewalkers. He really is fast flanking. Spotted, and he's given a second chance to escape. Deci dacă Furia, oficial, dacă Furia pierde cu Liviu, mă dezic de această echipă, ca idee. Asta vă zic. Deci dacă Furia pierde cu Liviu, eu mă dezic de această echipă. Bravo, băi, Sebi, ce bine joacă Game Legion, bă. Doesn't feel like it was going to be. Oh my god, all right. Mutiris and Arosdos rather respond with this quick turnaround to find the 2-on-3. S-a calificat Hyper Spirix în advanced? Bun, bun. They love this. Arosdos not looking in the right place, but still going to get out with one. It's left to Mutiris again in the clutch. Aș pe Mutiris ăsta, doar că nu știu cum. 1v2 asked for, but a double reaggro over on short. You're not ready for the double pump. Surely Mutiris. Ce bine se bagă, bă, câte doi acolo, doi acolo. Bravo, bă, Game Legion, extraordinar până acum. Bine rău, 6 pe Counter deja tare rău de tot. They keep doing it as well, not even just twice there, but they did it in the previous round that they won on A with Kiel's getting 4 kills. Game Legion just desperate to chokeslam Soar out of the server. You can't hold your default for long. Game Legion are major buff, mă. Major buff, bune. Or they will kill you where you stand. Some great trade work from Volt in this round, who's definitely started slow in this map. He's giving up picks on A, but those are two crucial trade kills. Aici n-am făcut pick-ul cum au zis după, n-ai înțeles. N-au cum să facă pick-ul ăla cum am zis în video aici, că nu știau pe Mutiris. Aici se bagă pe rând și aia e, dacă ținea la apăsat, putea să se moare pe amândoi, dar nu te aștepți în situația asta. Asta nu era situația în care să facă unul wide și unul, nici n-aveau unde să facă. Adică aveau un pick lock, dar nu știau pe acolo. Doamne, ce faci cu Amfran sau cine e asta sau Marjana? Ok. Saul, pardon. Cred că am zis de jucători care nu mă joacă la Atletico, dar nu-i ales pe niciunul. Bună ratare, băi, Saul, băi. Game Legion normal, e ca toate alte echipe, chiar dacă eu am înlocuit pe ea. N-are mă nimic. Snacks is trying to thread the needle, man. Snacks has found the gap. Back in the Wonderland, perhaps. I mean, they spammed this out before. There's no way you're ready for him doing this again, surely. Smoke's fading, and yeah, Arosdos is holding for it. So Snacks thought he'd had a golden opportunity there to kind of press the issue down through ramp. Ends up giving up that opener. Gross.
Can't do that again Doamne, now. 2-0 Twice you've been Liviu. punished. This is even riskier. Over the top of the smoke. Keels is playing to deny the bomb. He goes up as well. Hello and goodbye. Roman brings him back to reality. This is very weird. The smokes will start to fade soon. They replenish one. That will allow for the plant in. 5-on-2. Da, nu-mi place ce 6-6. Parcă nu știu, au jucat prost rău runda asta aici. Aveau superioritate pe utilități cu alea și au făcut play-ul la lui Snack. Cred că s-au gândit că o să facă fake în rampă și de-aia s-a băgat ăla acolo. Gen să așteptau poate să joace base și gen să-i ia Snack info. Da, nu știu. Salvează Volt aici, dă un M4, Snack să-și cumpără singur. Dă 60 cum se merge și cumpără decent, dar 6 cel mai probabil. A more respectable scoreline in this first half. Reducere Invision. Haide bă, că nu se poate. Bă, zic că au forțat aia, mă, și că acum au bai la 3-0. Te rog eu. Opposition get out with 2 saved guns there for Gamer Legion. That's just making sure they can buy last, no matter what happens, right? Like making sure that bătut la arme, mă. L-a luat ăla 1-2. Zacără ăla 1-2. This is a competitive game. This is right down the middle, right? Gamer Legion in control on the better half. Saw. Lean Vision, boy, Lean Vision. And a little for later, perhaps. 4 players on A. Gamer Legion fighting for ramp. They go straight through that, through the molly, into the fight, and Ujerk's caught in the crossfire, in the crosshair. Another one from AWP. And this time, you know, in rounds prior, he's hung around after the double, wanted to try and get even more out of it, but he will up and leave. Rotates away on the AWP. He can be loud on the rotate. They had the boost up. They do dismantle it, but looking to maybe play a retake instead. Boost would have been nice to keep, but it means they can use 2, maybe even 3 players to re-push B, because you know Gamer Legion, they're not just going to sit there stacked. They're going to go for more. They're going to go for the throat. Mamă, 3B, bine, bun Ridu. Do enjoy watching them play the CT side. Oh, Aristos does as well. They go walking right into him. Giving a freebie, one more out of Roman, and Aristos boosted up into the fray. Reclaims the advantage. This was a 3-on-5 that Saw have somehow put in their favor. Aristos lining up the flashbang. They try to peek in with it. Alt's got nothing to do, nothing to say. He waits for Snacks to move in a position. Nade goes out, but it's not going to do a lot of damage. Mateer is on the wide plant. And so this is Saw gunning for a 6-6 half. They're able to win this. There's nothing left for Gamer Legion. And so letting this 5v3 slip through your fingers could mean a hell of a lot in the outcome of this game. At least it will in the half as they are chased down. Roman with a lovely double alongside Aristos to open that up in the first place. You can only deal with what they throw at you, and Saw deal with it very well, but that re-aggression timing a ținut bine rău acolo la boost și cumva you had a player on right side walking across the beams, and then you had an AWP on top of default that doubted his position after his teammates fell and got caught retreating. That molly forced his repause. So, excellently played by Saw, but Gamer Legion will be kicking themselves 4-0, păi da, mă, dar au avut for eco. letting Saw back in at the end of Au the avut eco half. la 3-0, acum o să cumpere. Anyway, now it's Saw establishing control and looking for 6 on the T side on a map that has been middle of the pack at best for Saw. Mie Ujerk ăsta mi se pare că e mai urât decât Orez Dulce. Asta e Ujerk ăsta mi se pare mai rău. And you want to know the best part, if Saw were to win this game, they would immediately be in not only a spot to qualify, but they would have 3 chances in BO3s. Yeah. That, as we've said, is their best bet. You lose today, you're fighting another BO1 down to maybe 1-2, and you only have 1 chance. Borderline replicate the RMR run. Yeah, this is such a lift up. Just going 2-0, you have so many opportunities. And while it does occasionally happen, it's such a rarity to not make it through from 2-0. It's often due to the pedigree of the team. See which of these rosters can convert it. So we're just trying to get back in this half, make it 6-6 on the A hit.
Can still get messy. A lot of damage done early, but that kill from Arasdos has suddenly opened up a route to another bomb site here. And even as Gamer Legion attempt to scramble rotates, well, Sora one step ahead. They've got Mutiras set up in middle. They're deep within the B site. They're ready to cut down these players in rotation, and Mutiras will do exactly that. Hand-delivered double kill over in mid, and just Volt left as the last man standing. Let's go, Furia, boy. Saw recover this T side after all. And it's waiting for a lurker. Blood is playing for the save. His last round, he was waiting for a lurker. There was UJUX on A, but he just ran back, guaranteeing the round, guaranteeing the half. 6-6 for Saw. Bolts, accept your fate as the Portuguese side come through with the goods here at the end of the T half. Sigh of relief, I think, with some of those very dangerous economical decisions being made by Saw. Yeah, I mean, they kind of, you know, they kind of risked the half on the back of that force buy where they had the chance to break through the money. Ăla e cretin, mă, fundașul de la Atletico. Cum faci faultul ăsta, mă, la 3-0? Ce mai contează 3-0-4-0? De ce faci faul să iei roșu? And split this half right down the middle. The Gamer Legion now, you know, they've had a bit of a departure from the high-flying start that this game was. Things were looking so good. There was a while, but they could have just ran away with this on the CT side. But now it is a grind. A, da, a fost offside, da? Sau? What's a pistol going to be looking like for Gamer Legion? We've got a Molotov and a smoke. Bare bones. Dar uite cum a sărit mingea, incredibil. Making an A play, a scos Oblak ăla la limită. We'll be joining with them. They're waiting for the double mid push, and it couldn't come at a better time. Sort of given up this area. They've gone to stack the A site as the smokes come in. So we think there's more here. There actually is. Ooh, Snacks going back to B. There's only one man in. Quick kill off of the dualies. Oh, he's going to mop them both up. Gross. And this was the guy you're meant to be keeping an eye on, Arasdos. Nearly gets the wall pulled over his eyes there, but is able to re-adjust in time, and Saw looking saved in the pistol. Two players left to beat as Acor locked in a weird, awkward fight here. They get out with one, throws the bomb away. Off the map. Now getting run down. Snacks out through mid a little bit later. In with the backstab, and now they know where he is, and they're all looking to peek him together. Snacks is locked out. And so this is a big streak now for Saw, right? They have embarked on a bit of a journey here. Ever since that force buy, they've been finding success across the board. Pistol round now locked in. 4-2, let's go, Furia. No plant for Gamer Legion. N-a fost ok. To follow here, so Saw. The good times are going to keep rolling in before those rifles come out for GL. Positionally, that was perfect for Gamer Legion. That's the worst part. It's Arasdos believing it is an A hit, pulling back, and then spotting the mid-square. Great double kill from him. A încercat ăsta Snacks, dar aș Zeusul. As well. That's how you know he does this full time. He's a professional. Sneaky beaky. Up at the top. No one's on gap, so I hate to break it to you. It's not this round. Don't give in to temptation. No one's even close, luckily. I'm not worried yet. Ooh, I'm a little worried. It's a Paris on its own. He's got to find a multi. Two will do, but can he make it a third? I want to give this gun for free. Ce faceți ăsta aici, mă, că n-aveți nimic? Run down that reload. They're just hoping he oversteps. Jerks calls for support. Someone needs to help. Story pushing in. He calls waiting, but again, Glocks. They're only Glocks. Shoot back, and they will. Saw revive themselves in that round. It's up to this first buy for Gamer Legion on the T side. Yeah, they have to hit the ground running here, the Gamer Legion. Actually, a good result. Haide, băi, Gamer Legion. 4-2 la Furia, hai că până se termină aici vreau să văd 8-5 Furia. And they were able to kind of right their wrongs early, securing that rifle round early on. So let's see if they can do it on the T side. It's going to be a grouped hit over towards B to open up. This is where Arasdos resides.
But only armed with the MP9, he does have his work cut out for him. The util to try and slow this down, but Gamer Legion are already ahead of it. They are hitting this site quickly, and so reinforcements have to come through for Saw. The MP9 bună rău. with those first two players in. Hai, acasă, băi. O răzdose și cu... Hai. Acasă cu o răzdulce ăștia, hai. Hai, chiar te aici, nebun. Ce, Alexandru, că zice că solo pe face. Ce să fac? Un grind micuț. O răzdulce ăsta, ce joacă o răzdulce ăsta, bă. 5-2 nebunesc. And I do love that they just kind of press the advantage there, right? They know that they're going to be up against the bonus. They know there's still going to be these SMGs in play, so they just kind of run it down with a up-tempo round in towards that B site. And immediately, you know, this sets a bit of a mind game now between MYPROTEIN and Snacks. You're going to be constantly paranoid that that's something that Gamer Legion have got up their sleeve. These faster B plays, these up-tempo pushes through the ramp. Yeah, nice little explosive opening gun round. They got a lot more to do than that. I mean, even the guns they save mean that they come out of this now with an SMG in this follow-up buy round. Timeout called for Saw. That's all of them used now. Ooh. 5.000 de like-uri, mersi frumos, chat. Aprecizez. Mamă, al treilea pop time pentru Saw, un pic show. Gamer Legion could take control of this game here and now if they're able to pick this one up and, you know, kind of capitalize on the slow build of CT money that Saw are going to experience. They could very quickly find themselves back in pole position. Bit of a nail bite to this one. Haide, băi, Gamer Legion, faci un gol. Faci un gol. 5.000 de like-uri, chat, mâine și se știe recordul 5.100. Parcă toți de la SOS stau bine pe bărnă. Oh my god, are they actually just going to run it back? The B play again, Snacks lobbing in the util. This time Aristos has one more player here to help him in the form of Mutiris, but they're fast, up through ramp, trying to run down the point man. Aristos full blind, trapped in a corner, withstands the spray, don't know how he's still alive. Mutiris gets the first kill on the back of that HE. A lot more reserved. Aristos even swinging out for one more Bravo, kill. Isaac. Double out of Isaac, even though he's blind, wrecked by the util, but Saw respond to this aggression with some of their own. They're willing to meet Gamer Legion in these fights at the ramp. And now it's all on Snacks. Backstab out through middle. They've seen him in this position. In the pistol, in that first rifle round. They're ready for the backstab. Can't underestimate this guy. They feed him the first. Who's to stop him then? They're just not looking to give away this vedeți, acum Snacks nu face picuri pe shift acum. Face picurile de care zic eu. And now they know they're right in their assertion that it is that backstab. And they're going to lock him out of the round. So a nice response there. I like what Snacks is trying to do by calling the back-to-back B rushes. Right? We spoke about the kind of mind games that facilitates. I think he was accounting for the fact that Saw wouldn't expect it twice in a row. Yeah, the util was spot on this time though, right? Double HE in, then the molly on default. Still, we have those Gens players swinging pretty early, but they swing together in a 5-on-3, goes 3-on-3 for a second, and then Saw just obliterate Gamer Legion. They flood into the bomb site, so that was a nice rotation. And this time they weren't caught off guard out of the gate. 2 săptămâni de comentați 10 ore pe zi. Mersi, băi, frate. Dar nu o să fie 10 ore pe zi, mă. O să fie doar la Swiss așa, după nu o să fie așa, o să vezi. De la Best of 3 o să mai fie și 2-0-uri și asta și ideea e că o să fie doar săptămâna viitoare, așa că după luni, marți, miercuri o să fie pauză și după o să fie 2 sferturi, 2 semifinale și o finală, adică acolo o să fie 6-7 ore maxim. Poate și 4 ore, poate și 5 ore, depinde de cum sunt meciurile, știi? Să fie mai lejer. Și azi au fost foarte multe overtime-uri, că în mod normal trebuia să terminăm deja, dar lasă că avem un canter, nu e problemă. Lots of damage done to Gamer Legion, but if no one capitalizes, Saw will never attempt this round. Util goes in, even more damage dealt, but it Snacks up close around this smoke. Mamă, uite-l pe ăla în spate, bro.
Smoke shots have been their friend here. The backstab from Roman spotted. Mamă, uite ce viață au Gamer Legion, 27, 27, 36, 28. Oamenii mei au 27 viață toți. Let's go Gamer Legion. Bună runda asta, nu mai am ăștia bani. Bun. E și o runda asta, ce aveți, ești nebun? Haide mă, 7-5 furie. Even the HE doesn't land on the bomb. Gamer Legion just there a second later. And Roman not guaranteed to save either. Goes into ladder, he won't clear this, surely. Oh. Just about. 6-3 factorul. Mamă, ferească Dumnezeu, furia. Furia. Really hurts to lose for Furia. Gamer Legion. We're liking what we're seeing out of Snacks. Gets that crucial entry, just calls the B hit. Something prepared out of spawn. I mean, the more they keep getting away with these kind of up-tempo B plays, the stronger the conditioning this is going to provide gets, right? Like, eventually there will come a time where you see Gamer Legion look for that ramp control heavy, where they look to take the space, and they've been building up a real idea right now that B is the object of their desire. Another triple boost. Up and over for Roman. Oh, one in midair. Tries his hand at the spam. Wow. Cheeky. Already. Molly doesn't tick. So at least confirm they've left. Oh, he fell off. Story can reaggress though. Game Legion is still here. They haven't gone too far. Just trying to give the illusion. I mean, this literally is the conditioning that we just speak about, right? In every one of these moments, it's kind of been back to B for Gamer Legion, and you can see Saw, they're fully buying into that, right? They've rotated everyone, with the exception of Story, away from this A ramp control. He gets the spot. Ăștia văd că pe fizic cât damage au luat, nu. Vezi asta și damage. La competiție nu vezi damage, din păcate. Sergiu, Dragoș, George Năstasă, Dragoș X. Mersi de follow, băieți. Shift 7. Mersi de follow, vă pup. Nu, n-ai pandat să mai primească sticăre, nu. And they're using it. Spray comes through over the top. It's only Roman left up on this boost. He can't get a clear kill, can't get a clear sight. Bomb is moving in. Nice spray back. Those AKs are lost. Saw have to pull back to grab them if they want to contend for this round, but they are getting picked apart through the smoke. Toate emoțiile din lume, dar bună. 7-3. Haide, mă, ce fac ăștia? Run down the bomb though. So much cover. And this should be 9 rounds for Gamer Legion. Lock and key. Another save for Saw. Yeah, I mean, you know, that's not a round that they were ever meant to win. They come into it with the hero gun, and they pull out a lot of gimmicks to try and, you know, disrupt the Gamer Legion game plan. Doesn't pan out for them. A tie game now, and Ujerk's not even this save is guaranteed. Hunted down by Isaac. One shot would do it. One shot would remove this save gun, and Isaac's going to make that happen. A level playing field now. That's been the apare damage-ul ca pe premier, mă, știi? In major. Nu știu. No one ever truly running away with the momentum. Dar nu cred că, din câte știu, nu le apare damage-ul. Uite, să întreb pe Mihai. Now they will have everything they need. But no one has either team right where they want them. Ce ne faci, băi, furia, băi? Looking to bully B with 2 players boosting. Isaac on the jump off, and Aristos with a really hard task here. He's alone, even though Materials is kind of nearby. It's not close enough to offer much of a helping hand. Story instead going to rotate in with the AWP. It's the pressure applied to B early has forced Saw heavy towards this side of the map. Aristos, cleanly done through the smoke, walking under his stacks. Gonna get spotted. Ujerk tries to punish this, and the AWP wasn't posted in the right place. Acor not able to get that trade.
can't waste this opportunity now. 5v3, they're pulling out of the bomb site. Și care e problema? Că dacă ne scoate furia acum, depindem după numai de Cloud9 și de... It was ready to go, and now Gamer Legion need to do the same through the utility into the Lion's Den. They're blocked as well. No way, Sora going to push back through this gap smoke. That is so risky. 5 seconds, Gamer Legion on the ramp. They have to play. Roman making such a ballsy move there, walking that short smoke, looking to get all the reward for it. And even though they've dealt with Roman, there's no way you were ready for 2 players to be doing that. Mutiris comes in as the right-hand man and locks them out of it. It just feels like so many of these rounds come down to these almost random timings, right? Like who pushes not too early, not too late, and catches players with their back turned. Are we pushing gap? Are we flashing back on ramp? It's a mind game right now of where the T's are committing and where they're faking. Vertigo looking more like a chessboard at the moment. Continuing to trade rounds. Saw out of timeouts, but they all make use of Gamer Legions to their own benefit. At least Gamer Legion have the money to sustain that loss. Saw were set up for an eco round here if they were to lose the previous buy. Gamer Legion can afford. But one more at least. But this is the most pivotal round of all. Da, very important. Very important round. Dacă iau Gamer Legion runda asta, câștigă meciul. Aiko was gifted with a great ramp spawn. He's taken that orb there early. Looking to be involved, and I mean, just look at how fast he is. Look at these spawns, man. How deep he's able to get at a ramp before anyone from Saw is nearby. We've seen him use that in the past to try walk his way up through yellow. Ouch. Spam connecting off the MP9. What? Not often you see the MP9 spamming the AWP through gap. Dar nu a spamat tot. N-a spamat sniper, l-a spamat pe Volt. Through that little gap in the yellow. Oh, he saw something, but not enough. Now the AWP announced. Still big info. Saw didn't know certainly there was going to be an AWP in play. That's confirmed it. Dar nu e mă că e art și joacă cumva și ca art și ca Fallen, adică... Replenish. It will also give Gamer Legion a bit of room if they want to fight for gap. In that open, I mean, that's the thing about the waterfall smoke. It's thin, right? It's easy to get that nade to clear it all. So they walk in behind it. Roman just leaves ramp right as they move in to take it. He's working out back turn. That one's free. Rotates getting scrambled. Mutiris and Ujerks battling back, trying to maintain control. Story gets there just in time. And so now it's Isaac, it's Acor. 2v4 as this begins. Acor's going to finish the job, and it's just Mutiris left to beat. An island out towards CT, tries to swing out on the bomb plant. He's going to wait for the stand, wait for Acor to move out into the open. That's where Mutiris thinks he'll get him, and he will. Locks in the 1v1, and Saw keep the good times rolling in as they repel that A play. There's worse problems. Dar ăștia toți portughezii se bucură cu aceleași cuvinte, mă? Au și ăștia, n-au și ei mândria lor, nu știu să zic alte cuvinte în portugheză? Din toți portughezii se bucură la fel? CT, Ellie, Heaven, Gap, they're all there to fight as a unit. My oh my, Gamer Legion walk into the stack and they get shredded. A very nice 2v4 attempt, a very nice 1v2 attempt. Bă, aceleași cuvinte toți, mă, zici că au același pack de ăla să mor. 11 rounds for Saw. That bomb plant means everything for Gamer Legion. It means they have options, but will they take them? Only a half buy for now. I respect it. They believe in their gun rounds. But Saw set up with a prospect of match point. Something that's been really interesting to me is, in spite of how often, you know, Gamer Legion look to go for these B rushes early, they haven't, you know, Saw haven't really given Arostos much more help over towards that side of the map. They have a lot of trust in him over there to just keep playing this solo B hold. And that's given them a lot more freedom in these other areas of the map to get involved, to try and battle for this ramp control. Arostos, this time in a forward position. And so he spots that there's no one here right now, no one on this B side.
Bă, naște, joacă din spate. Mai au doar un smoke pe Already clearly anticipating a bit of a change to the game plan here, but it's just another one of these ramp takes out of Gamer Legion. They've got the util to do it, even a Molotov, to burn out this player behind the sandbags. Roman, his future in that position is not guaranteed. Does have a smoke for it. Buying time would go a long way here, but Gamer Legion probably just chase down every target they see with these Tech 9s. They've gotten so far up ramp right now. This could completely catch. Saw off guard. The util makes it clear. They re-aggress. We need that sandbags, man. Roman pokes his head out with a kill. They can run him down. As said, the smokes are in the sight. There's no one to help Roman out on an island, stuck on his own. Can't get anything more done. Guns to be gifted. An opportunity. Mamă, uite-l postori ăsta, ce tragi, mă, așa? I-a tras un perete, ești nebun. They gave a good bit of room to Gamer Legion, and that might be their undoing. Oh, crossing, Isaac lands the dink. Aros Dos at 1 HP in this retake. It's Story right now trying to make all the difference. They go back for the bomb, but they're both Bravo, bă, Snax, bă. Te pup, Cârex, mersi frumos de membru ăsta, Godfather, puternic. This 1v1 now. Smoke on the bomb. I mean, 2 players died to get this smoke in. And so it better be worth it. It better be the smoke that lets Story clutch. Snax has outpositioned him. And so just sticking the bomb, it feels like his best bet. Shots are missing. Nu, mă, nu se poate, mă, nu se poate, mă. Haide, mă! Hai, mă, ce bulă, nu și-au sunt sau ăștia aici, nebun la cap. Bulan, au sau ăștia. Snax did it as well. Just baiting the footsteps up ramp, forcing Story to chase him. And a couple more shots through that smoke. A couple more seconds. That might have been Gamer Legion winning the eco to avoid match point conceded. But no, Sora right there. We called them a BO3 team. They haven't lost one this year. 12 straight. It might be BO1 success instead to start Copenhagen. They are right on the edge of it. 5-on-4 for Gamer Legion does not last long. AWP cannot trade. The escape route is open. But don't get ahead of yourselves. Gamer Legion is still here fighting for ramp. Tries throwing a shot down range to deal with the gap player, but Ujax fast on his feet, staying mobile, dodges that AWP aggression in the mid-round. Considering they lose Aris Dos over towards B right at the top, it's kind of crazy that they double aggro in 3 mid. Story silent on the flank, but maybe looking the wrong way. Had to flick back there. And so that's the advantage. Return to Saw. From a 5v4 start for Gamer Legion. That one's a little overzealous, actually, Ujax, you know? But, oh God. Dear, they knew the AWP was A. That feels crazy. They almost lose every fight. Utirius holds on to B. That forces the decision. Nu, las runda asta, că n-au ăștia prea multă viață și pe mai au bani. Să încerce runda asta. This flank, they're both dedicated to covering the plant, so give Story a bit of room. They will go back, they will catch him on this long angle, and he shouldn't have had the health for that. Acor, another clutch attempt against the match point. He's got to deal with Story. This guy's just been harassing them on the flank out through middle. And even now, Mutiris isn't going for the bomb. He's not trying to pressure this from the top of ramp. He's wrapping the short side. It's Story putting up a hat-trick to send them 2-0 up here in the opening stage. And he does that all on... Ce meciuri avem mâine, mă, chat? Au bătut SO, ce nu au bătut, F au bătut, Heroic au bătut, ENS au bătut, au bătut Apex, mă, dar uite meciul 16, 14, 16, 12, 16, 12. Ecstatic au bătut, deci dacă bate Liviu, avem C9 cu SO și Eternal Fire cu Heroic. Încă suntem bine la 3-0, dar ne-au plecat 0-3-urile. Mamă, Koi cu Furia la 0-2, aoleu, Mongols cu Amcal. Și la 1-1, Gamer Legion cu Legacy. Păi e bine pentru Gamer Legion cu Legacy, zic eu. Apex cu Imperial, Pain cu ENS, Ecstatic cu Invision. No wonder they lost. This isn't even close. This is a clinical shutdown of a team that smashed the Americas region.
Domnul mici la clan înainte. A team that in CS2 Nu avem mâine când să dăm la clan, că încep, că vin acasă la 1:45 și începe ziua la 2 și nu o să mai fie pauză între meciuri mâine. Mâine se joacă la foc automat, că nu se mai extrag meciurile. Doar azi se extrag meciurile. The last thing I can imagine right now is a Furia comeback. Bă, dar ce se întâmplă la fraguri aici, Doamne? It's only impressive if you like Danish sports. Îi sparge G cu Stari, cu... Bine, am luat și ambele runde de pistole să mor. Chinezii ăștia. Feeling of defeat that has become a little too frequent for Furia's own liking. There is no star pop-off moment from Furia. There is no big scot scorul. Reason to believe. 18-year-old Starry. 2 years in the making. Gets his chance at a major. Now is 2 rounds away from dropping. But Furia Liviu ăștia ne bat, da? To find the slightest of rebounds. They get their opening pick. That confidence brews into the A-hit. Cello delivers with some headshots. And as G stays posted in heaven, sit back. There is some kind of an answer. There might be some nades on the floor to pick up. They're waiting to get mollied. And, you know, immediately they call to not go for it. I think they should just keep a little bit of pressure. Mamă, uite smoke și-au dat în heaven, a picat jos. Mulțumim, Lin, și Legacy. E ok, mersi, Furia. Da, băi, frate, dar ideea e că nu e gata meciul ăsta. Hai să punem un vot să vedem cine speră la comeback-ul Furia. Comeback Furia. Am pus un vot, frate, doar suporterii adevărați, doar brazilieni adevărați să voteze, da? Doar brazilieni adevărați să voteze, da? Vedeți cum stă treaba în momentul de față. 11-5, 11-6, 11-7, 11-8, 12-8, 13-8, da. Those two gun saved. It's another full buy coming in for Linvision. Leave it to Caserado to try and get it going. This double kill from Cello. Nice headshots. Oh, that's nice. Right? That was nice. Cello has been finding his footing in Cloud9 au făcut comeback, e timpul pentru Furia, normal. They catch their footing now. Maybe this one gets a little closer, but 13-4 or 13-5 doesn't make a difference to me. Westmelon. Oh my god, he can't get in the vent. Okay. Loses the duel. Caserado, nice shot. Westmelon tries to press his face down into Squeaky. It gets wrecked. And now Art can cause real problems downstairs. Yeah, but he heard him knifing the vent. So that didn't go broken. Because we talk about calling oricum ăsta e ăla, sniperul lor G ăla are 474 de ani, ești nebun. Deci sniperul lui Linvision, G ăla, 474. Uite timing. Oh no, no. Oh god. Sper să pierdeți, chinezi, voi urâți ce sunteți. Sper să pierdeți. Sper să pierdeți pentru ce ați făcut. G will get the next one. And then Cello trades right back. Man advantage held on to. Don't get too big for your own shoes. That's actually insane. Why would you ever do that? There are situations where you can definitely get away with a knife. That was definitely not one of them. Și băi, Furia, ce echipă mare! Am caraliu, boa! Pain of this round. 3 players up. Furia squeezing down to the B site. Vamos, caralho, boa! They try to run it back to A. All of this is heard. That was a horrible mistake. I mean, you see him get back into the vent because he was just walking by control. Obviously, he's watching control steps. Yeah, it would have been funny, but of course he could have turned around. Like, what are you thinking, man? Why would you do that? I would never tell my teammates. I would never tell my teammate. Hey, man, his teammate was right behind him. You can't hide it. Yeah, that's ridiculous. That's one of those situations where even if he got the kill, I'd be like, what are you doing? Să vorbim un pic despre după ce termin live-ul despre cuțitul meu, poate ne înțelegem, nu mai bine, sigur îl vrei cu knife? Nu, mersi. Well, now
I hope Fury would make him work. Emilia Cook. I'm gonna say it, man. Yeah, like that's not cool. I went on a tie. Ce vrei, bă, frate, când și-a pus numele ăsta Emilia Cac, nu s-a gândit că o să fie un jucător bun. A gândit că, na, și-a pus și el un nume așa, poate îi plăcea de o fată Emilia. Te aștepți vreodată ca un jucător cu numele Emilia Cac să ajungă jucător profesionist la Major? Nu te aștepți, nu? And he had that 1v2, like he had No. good rounds. Why are you sullying it, man? Don't do that now. Are you crazy? Everybody remembers Zacher. Hai de Furia, come on. He's got to make up for it, you know, and Come on, Glaive Furia. that last. Are 19 ani? Cine Gio ăla are 19 ani? He was 13. A avut o viață grea însă, nu-mi dau seama. Pare super bătrân, nici nebun. 13-8 at 11-5. Boa, caralho, boa. Somebody jot it down and let's pay close attention because now the money's gone and Furious T-side off of a couple kills from CSROTO, who has been honestly finding his groove inside of this squeaky door. Oh, I laid it ba nu, on mai e și thick. Zacher ăsta cu armură. And now Furia, we're just given a chance back into this game. And as they sit back and relax and let Lin Vision continue to try and make these moves. Oh, one fast step. Nice kill from Zacher. Yeah, he's got it down to 3. And they get into the site because they know it's not ramp. Still a minute options here, but Story's got info outside. They actually know that this is going to probably end squeaky. Like, they know it's not trophy, so... M4's in the right place. They could stop this. But gets caught in the fallback. Then Westmelon's dead. And that outer deagle is also getting popped. CSROTO and Yuri putting their names on this one. 4 rounds the difference. Boa, caralho, boa. We just get a brand new HUD. Deci te rog, Elimination Stage-ul. Elimination Stage-ul este exact ca Opening Stage-ul. 8 echipe care se califică de aici, joacă cu alea deja invitate, mă rog, deja calificate la Elimination Stage și joacă exact ce se joacă aici. Sistemul sus. Te califici la 3 victorii și ești terminat la 3 înfrângeri. This was just patience, right? This was letting Lin Vision show their hand. The Zacher needed to do everything because he was the one rifle. Yep. So they caught him off. Am un chat că se poate, ești nebun. Comeback comes in again. Dacă bate Furia și la universitate ce ai. Same fight towards Squeaky. Art successfully down the vent. Starry. Bravo, Art. And with the headshot, he's going to keep it moving in. CSROTO just has had Westmelon's number. He will once again find it. And Amelia can't do much to hold on as he's cautious about Hut. He's worried about Squeaky. He's low on HP. They're down by 2 players. Now, let's not get it twisted. CSROTO and Art incredibly low, but it's going to take somebody to go above and beyond. It's 3v5, so you think Zacher is actually going to continue pushing. Holding off the trophy is still pretty good, but you got one guy upper, no Doamne, dacă la o rundă de pistoale eram pe spate, ești nebun, era scorul 9-9 dacă la o rundă de pistoale, se juca frumos. Think about this carefully. They could run into. De ce nu schimbă arcul? Dar n-are cum să schimbe arcul. They got close to it in the round prior, right? Sitting in the lobby, holding off on the A play. They just saw the trophy push last round. They know it's a 3v5. And they're playing it down to 45 seconds going outer. What? Dude, this call is so ambitious. They got out of lobby entirely. Now, Lin could still think that it's going to be in upper hit, but now they're not going to see anything, so... There it is. CSROTO's lurk. Still 20 seconds. But you've got one guy stuck inside of lobby. You can crank the tempo downstairs with the vent molly, and it's ambitious, but it works. Yeah, they needed an open site, right? If there was any kind of gamble, and the reason is that's dangerous, obviously. If it's 3v5, a team blind gamble stacks is way more common than if it's 5v5 with the time taking. Haide băi, chat, băi. N-a crezut nimeni în acest comeback. N-a crezut nimeni în acest comeback, dar uite-te și tu că s-a ajuns la scorul de 11-8. Totul este în joc în acest moment. O să luat ăștia în 4 și AWP, asta e cam nașpa, da. 9 din 10 mâncați și curată. Dacă fac ăștia overtime, nu mai pot să spun tricul ăsta pe mine. Teaser coming for him. Zacher flash could be the key to hanging on to this. Bă, măcar a pierdut AWP-ul, e bine. Bun, bun, rău. Uite cine-i bat, mă, îi bat chinezii ăștia, dar nu-și dau seama câți mai sunt pe hartă, ești nebun. Right, yeah. There's just so much stuff going on right there. That was just the craziest action movie I've ever seen. I just want to get mad about something. This is nice from CSROTO. Good tracking on that kill. And Arc's frag as well.
They got vents. They got the kill. But now Furia creep the score line back. There's one great round from Linvision in the CT side. And it could have been two, obviously. I mean, yeah, that's the thing. So that would have guaranteed overtime. And then Bun, if că Furia și about arată to ce come le back, faci, it's a băi, la different chinezii ăștia, story. bă. But you let that OT slip through your hands. Bravo, băieri. Ego must be earned. And 11 rounds ain't enough. Mă, că e bine, mă, 11-9, mă. Ce e aia, boa, nu știu, cred că înseamnă un fel de haide sau ceva de genul, dar așa se bucură toți portughezii ăștia brazilieni, ca nu, și brazilienii tot portugheză vorbesc. Dar toți zic boa, caralho și mai zic filia de puta. Care asta se știe ce e. Dar toți zic boa, de astea și de-aia zic cumva, nu știu. How do you get another kill? Trying from ramp to push out, but then HUT support comes out. They know that AK's over there. You don't have to go fight Zacher. You really could just leave at any moment. He actually hit. You could just walk away. You could have walked away. You could have left. And instead, Fallen has given over his op. An op on the best line. Nails it. That's 12 on the pistoling round. That's right. What the fuck? Oh my god. No shot. Did you see Zacher hide from that flash? Yes. Peek out and get the instant headshot? Did you see the HUT player fly up the ladder, jump off the roof, and come in through T-spawn? And then get the op? No way. He still deserves to be reprimanded, okay? We won't forget about the knife. But this is a pretty good way to make up for it. Zacher, what an insane round on the push. That's crazy. Oh my god. You could have left. Would have put Quesarado in a sketchy spot. N-are cum să aibă 19 în G ăsta, mă, chat. N-are cum. Everything had to land in the perfect spot. The N-are flash cum. plus G ăsta n-are the cum. Zacher tucked into the swing out. E with direct the AK. instalator. Insane. Holy. Niciodată n-are 19 round of Niciodată n-are G ăsta That's not going to happen too many times. E ca ala de la Napoli, are văzut falsă. A-rush or at least the peak. Now Linvision, a small sigh of relief, okay? Mai are cineva pichem la 0-3 în picioare după meciul ăsta? 29, da, așa da. Nu te mira, ai spus 11-8, 12-8, 13-8? Corect, asta am zis, nu? Been mounting a slow crawl comeback, right? These rounds have been meticulously timed. Downstairs on B. Ferească Dumnezeu. Advantage. They're so slow about it. And 4 kills away from sending Furia into the 0-2 group. Reinforcements are here. Doamne, chiar așa am zis, bă, incredibil când am intrat pe meci. Zacher trying to tell his redemption story one more time. Goes down empty-handed. Starry forced into a position to pick up the slack. The single door player could pressure, but Westmelon's already low health, and he's just lost Starry towards the double doors. They immediately want to call it off. They're out. Their calls are so fast with just okay. Noi mai 12-9, mă, calmați-vă, băi, frate, băi, că Furia nu renunță. In a row. But E dia de Furia, băi, dia de Furia. With a very aggressive play. But now they only need a single round. That was bonkers, man. I can't believe I'm casting these rounds at a major. Oh, yeah. But hey. It was like pretty sick overall, though. Yeah. This is a nice one from Quesarado. He's seeing that Starry has done this previously, just suppressing fire through a smoke and then leaving. I am emotionally invested, but for the wrong reasons. Yeah. It's the wrong emotions. Gândiți-vă că dacă nu pierdeau runda era 11-10 acum, It felt like a done deal. Cum era 11-10 leșat acum, a? Eram și noi pe spate? Now they're trying to get up the ladder and get this one going. It's again. You never know when it could be the last round. Right? You go running into G with a 5-7 up next. No. Sure enough, just like that, Furia thinking that they could just overwhelm, and they still could. G is locking this in, trying to chase further, but the return frags are good.
instrumental impact coming out of Cello in this one. Of all the slow, meticulous, slow burn rounds. Okay. And we go charging into ramp. Yeah, and this is the round where, jump, you know, it doesn't matter what the guns are. Like, they're so worried about all the lurks. Starry gets in the perfect spot. Wow. He can end it. He can end it right now. First one goes down. You're stuck on the ladder. Art's trying to get the recovery. He's got the util. He's looking for the second CT. He's got a minute to cook. Wow, he's been spotted. He doesn't know where the other CT is. This could be a mistake. We don't know if Art heard that. But he's still both push lobby. Search long and hard, yeah. Playing this one together and going for the lower play. They are going to meet Art in lower. They're going to be there in time. With guns. Because they went to ramp, it covers two A băgat la options. Balamuc, ești nebun. Plus they get this. Art, Ce-a okay. făcut Art aici, full Balamuc. I-a lăsat pe ăștia să-și ia arme, să... Mă rog, nu prea avea cum să nu-i lase să-și ia arme, dar... Ladies and gentlemen, this is no hallucination. This is the real Lin Vision. This is Asia's number 2. Da. Bă, chat, nu e repick-ul, dar mâine depindem foarte mult de Eternal Fire și de Cloud9. Dacă este Eternal Fire și Cloud9, eu zic că păcălim 5, dar au plecat 0-3-urile. Încă suntem bine, repet, cu Cloud9 și Eternal Fire, dar că la 0-3 na, puteam să avem acolo niște picuri, să te mai liniștiți. Asta este. Încă suntem în cărți, nu e problemă. Mersi frumos că a stat pe live. 10 ore, 11 ore, fără 30 de secunde. Sper că v-ați simțit bine. Și ne vedem mâine la 1:45. Mâine încep meciuri. În fiecare zi, de fapt, săptămâna care vine, în fiecare zi de la ora 2 vom avea meciuri. Și na, continuăm. Avem în continuare 2 români în concurs. Coi la 0-2 și Game Legion au 1-1 momentan. Na, asta este. Sperăm să fie 2-0-urile bune mâine. Vedem? Vă mulțumesc frumos că ați fost alături de mine. Sper că v-ați simțit bine. Și ne revedem mâine de la ora 1:45. Nu uitați să intrați pe grupul de Instagram acolo, că dau o notificare pe zi cu live-ul. JAXYYYTV pe Instagram și pe TikTok. O seară frumoasă, o săptămână minunată în continuare. Vă mulțumesc frumos pentru toată sesiunea de astăzi. Sper că v-ați simțit bine și ne vedem mâine de la ora 1:45. Maratonul de Major continuă.